to see if he could get anything better. And he gets punished by Imma. Yeah, it's clinical stuff from Game Legion. Just finding these openers, doesn't matter if it's mid, B, or A, and then just pausing for a moment, letting OneWin stew in it, and then just striking and finding really good timings onto these sides. That's a nice double kill from Travis at the end, keeping them a little bit honest. And it's pretty key they hold over these rifles. Forrester can still buy, so you can still get a full buyout if both of them live. Yeah, the two players that just killed on the T side as well don't have the most cash left over, so could come back to bite him down the line, but very good money being built up right now from Gamer Legion. They're looking solid at the start of Vertigo. And this is where I start to wonder, is Nickelback really telling the truth fully when he says their map pool is that deep, Hulk? I don't know how deep it can be at this point. Ooh, that's a nice shot from there. But yeah, I feel as though Gamer Legion have clearly done their homework here. Like, they seem like they have the right read that this B site is going to be vulnerable. Looks like Deco's taking that up to B this time round, so I like the switch up. I like that he's taking initiative, realizing this has been such a massive problem area on the map. This is some good initiative to take here. Good shot from Deco. And Travis still close by, but just decides to fall back with the man advantage. Well, Shui very lucky to be alive as well. Took a lot of damage on board, and Travis hung around on the stairway. Kios thought he could catch them fully falling back, but Travis cancels that movement backwards and is able to stand on the stairs and catch an inquisitive Kios. So now, two players up for one win. Shui's low as well. This is looking pretty good for the CT. Revin imediat, vă mai las o singură rundă singuri. Trebuie să mai duc ceva de aici după birou și mă întorc. Da, să mă spăl și repede pe mâini, că abia am ajuns de la să am dat drumul la live. Să rămân amul de tot. Hai, Mihai. Gamer Legion falling. One win, a very convincing round. Yeah, very good. That's the kind of round they needed, Hawka. It's been a while since we've seen that. You know, the round they pick up is Deco getting the dig. So the best round so far from one win. Yeah, good to see Deco having impact in their round wins. I love that he decides to call for the switch up here. You need to do that sometimes as the AWP, but when you see that there's a weak point on the map, and it's not like he just sits back on the B site either. He takes the fight to them, and that is all one win need to cause Gamer Legion issues. The buy is bad in this one. That's a fun wall spam. You don't often see that bang coming through. It's quite difficult with the rifles. I like that he went for it. Forrester is not too happy. He's down to 50 health. And now they come charging up towards the top of the ramp. Kios gets the first opening, and now they might overrun Nickelback. They will do exactly that. Kios comes in with two, and now they move into the site. Deco tries his best to plug the hole, but they are filtering right through it. And one held back behind the utility. Molly's on the site, though. That prevents the plant for the time being. We'll buy extra time to reposition for this retake. The bomb plant. Oh no, AZI, an H-Words. Oh no, AZI, an H-Words. Stai behind. Ce s-a întâmplat ce a arătat până acum? Ce ți repede, îmi cer scuze de întârziere. O asta zicea. Dar să aranjăm pe aici, să am și eu alerte tot ce trebuie. I don't know, man. They need a kill quick, otherwise this is tough. With this position from Isaac, so hard to clear. Haide, Isaac. Hai, băieți. Haide, Gamer Legion. Take my energy, not my skins. Wow, this is rough. They just overwhelm. So rough to see one win in this position. Ia cam cocoșatime. Ai venit cu ghinion? Cum e 7-2 faci mișto? L-au dat, nu l-au dat reset, cred că au bonus la cum arată meciul. Au măcar 2400 bonus, deci o să cumpăr în următoare. 7-2, de ce sferiți, ești nebun? Hai, băieți! Gamer Legion! Iată, ar să fiu un pic agitat. Îmi cer scuze anticipat, da? Am fost la sală și am preorcat la mine pastila aia de cafeină, sunt un pic agitat, da? Ce scuze dacă sunt prea agitat. Vă pup! One win e casă de pariuri? Cred, probabil, nu știu. Cred că e da, la Rusia, nu știu dacă au o licență aici. Nu cred că au licență. OneWin keep getting caught off guard in these rounds. We haven't really seen any fast pressure from Gamer Legion this map so far. They haven't needed to, particularly over towards A. They've taken very measured approaches here, and I think that just really caught OneWin off guard. The thing is, even when they go for rounds later on, the pace of the push is always really good right now from Gamer Legion. You see just how quickly they're able to all come out onto the bomb site together. And I think OneWin, they either need to be a bit more prepared or just have better counter utility to try and split Gamer Legion apart right here. Mamă, cum sunt aici pe production. Quick update from that other stream as Bine v-am regăsit, măi. Over the bad news Eagles on Inferno. Dați-și ochelari să fim pregătiți.
Mai mie mi se pare că joacă foarte bine Gamer Legion. Bă, pana mea, este echipă închegată, gândiți-vă că sunt aceiași băieți de 6 luni deja, adică echipă închegată, clar. Contează mult chemistry-ul aici, bun, contează extraordinar de mult la ce se joacă în momentul ăsta. Bine, și să fie jucători în formă. Da, uite, părere, de exemplu, personală, gen, mi se pare că Gamer Legion, bine, nu că ar, repet, nici nu mai contează în momentul de față skill, pix, adică la modul, gândiți-vă că Sprout au 3 băieți care teoretic trag de rup. Dar, uite, cât de mult contează să joace echipa bine. Eu nu zic aici că nu sunt să trage și aici de un mondial. Bine, sincer, așa, în afară de Mihai și de Acor, cine mai sare în aer pe tras sau așa, nu știu, poate și în anumite meciuri. Mihai ți-e monstru aici. That was beautiful. Premii everywhere he needed to be. As soon as he gets that opening kill, he just out of there immediately, and they're setting up for that double pincer down B stairs. Just really well handled. Yeah, I like that we see the reposition from Boomich, because if Travis wants to play up on top of the wood like that, I really like having two players here. I don't think you can play that spot alone, because if you fall off, then you can just get wallbangs through the wood. It's just a nice little 1-2 punch. They don't expect Travis from the other side. Good to see some confidence for that B anchor, Travis, who's been having a tough time so far. Oricum o să mai fac o dată buff, am dat un pic mai în față. Ochelari de vedere, nu sunt ochelari de protecție. Am văzut că v-ați comandat ieri câțiva ochelari, aștept să vă vină să spuneți ce părere aveți. V-am arătat aseară, v-am pus pe story poză în care v-am arătat cum arată ochii mei după 10 ore de stream, ești de bun, ca să nu credeți că e vrăjeală sau ceva. După 10 ore de stream, în afară de partea asta aici unde îmi bate lumina asta de cumva cum stă lentila, doar bucata asta era un pic roșie așa aici, vedeți? Ochiul stâng cel puțin care e full acoperit de lentilă, era plin nici de mult, curat rău de tot. După 10 ore de stat la calculator. Hai Mihai! Mergea și n-am mers, dacă nici n-am apucat să treacă glonțul. Acor actually going to walk on through this gap. Nickelback is ready for him though. Gets that one back. And he's running more for an AK. It's very risky and he is punished for it. Yeah, definitely. A zis cumva skinny? Deci e ultimul major din istorie? E ultimul major din istorie la CSGO. Și joacă nebunul ăsta de Deco. Deco just assumed he had to get out of sandbags because the molly was getting thrown, and then he realizes, oh, they've messed up. I'll just go back here. And it's always such a strong angle. I thought Deco might be in trouble at sandbags in this round after some of his teammates go down. Pupa de gol, mersi de 6 luni plus, rămână mult de membru, bine ai revenit. Pupă tot chat, băga și pe like acolo, că avem doar 288, îmi cer scuze că am întârziat un pic, dar nu trebuie să mă pedepsiți pe like-uri și pe de-alea. Link-ul de la ochelari în descriere, dacă vreți să vă arăt exact modelul pe care îl folosesc eu. Dar mă rog, ar trebui să încercați să-i probați online acolo dacă vreți, ca o opțiune de aia de probat 3D, știi? Ți pune automat pe față, e o chestie de asta, o funcție mai șmecheră. O zi de vineri, bă, aveți vacanță, mă, gogoșarilor? Să mă la runda asta. He's coming back now. He's calling that the play is into B. Boomich will get here in time. It's a 1v1 fight. Up against Shuit, and Boomich will win it. Bombs down. Isaac sprinting, but not enough time really to feel comfortable here. He'll sprint as quickly as he can, but there's only 2 players watching this. Even if he does get the bomb, immediately upon planting, they will swing him and execute him. There's the tap, trying to pull the fight. No time to win the round anymore, so Travis will just run away. And that's another round for one win. That's a little frustrating because Game Legion actually played that really well until that last moment. Isaac was just sort of lurking there, waiting to see if there was going to be the re-aggression, right? Because you knew that one win was playing pretty aggressive with that ult. He finds it, gets that kill, puts it back in the 2-on-2. Shui just gets a little bit ahead of the game, the pace on, and just gets hurt, and it all falls apart. And that's the money gone now for Gamer Legion 2. That's the reset point. This is the point where one win can really make a half out of this. They could even leave this half ahead. Considering the start, that would be massive. There's another quick round for Gamer Legion. They've won one of these already. They go over the top of construction. This time, Kios will not find an opening with the pistols. Boomich and Forrester making quick work of this. I think one win can take a sigh of relief. A pierdut acolo la pomidă sau nici l-a salvat că n-a făcut? Even though the first player got ba da, l-au salvat sau l-au omorât după tine. This time you're in a position where you can fall back more easily. Am pierdut jumătate de meci și m-am pus să lucrez la 23 de ani. Lasă, frate, că nu e reușit să lucrezi. E bine să lucrezi. E bine să lucrezi. Cu cât te apuci mai repede să lucrezi, cu atât ai șanse să înveți mai multe chestii și... Na, ideea e să îți găsești un mod de a lucra și de a nu-ți pierde viața. Adică la modul...
E super important să lucrezi, dar în același timp să ai și viață personală, adică nu e bine să fii doar workaholic, adică doar să muncești, că la un moment dat o să ajungi să muncești pentru niște bani pe care nu o să mai ai plăcere să-i cheltuiești. Important e să fie totul balansat, frate, să faci un pic de sport, să și muncești, să faci și ceva spre pasiunea ta, să ai o viață echilibrată din toate punctele de vedere. Nu e bine să faci doar o chestie, adică nu e bine să-ți faci de muncă ca să te duci, să, nu știu, să faci alte chestii. Totul trebuie să fie balance, cât se poate de balance. Echilibru. Bă, eu sunt super bucuros când vă văd, ești de bun pe la orice, că munciți oriunde, efectiv oriunde, de fiecare dată că mă salută cineva, indiferent că lucrează la un fast food, indiferent că, oriunde, efectiv oriunde, că e rușinea asta de a munci la fast food sau la... Eu mă bucur, ești de bun că nu furați, mă bucur că nu dați în cap, mă bucur că nu e o rușine, mai ales la început când ești student, ești de bun. Și eu n-am lucrat în bar, ești de bun la cap, ce aveți? Am fost salvamar, am lucrat în partea de distracții, credeți că... Am avut un job de ăsta de manager și nu știu ce, nu, dar, pana mea, să furați, să faci alte căcaturi. Nu vă mai fie rușine să munciți, indiferent de munciți, și muncă, nu furați. I think that lurk smoke on ramp is going to do enough here for Gamer Legion. They didn't commit anyone behind it. I feel like one win is still going to have the parcă am venit eu cu ghinion, adevărat, să mă simt deja nașteam, parcă simt că am venit cu ghinion. Mersi frumos pentru 399 de like-uri, să rămână mult de tot. Nu, e rușine, bro, să furi. E urât să furi, să păcălești oamenii, să dai în cap, asta e cea mai mare rușine. Cea mai mare înjoseală posibilă. Bravo, băi, acolo. Eu duelul ăsta vreau să-l câștig. Și atât. Știu pe ăștia. Regi, mă. Dar nu-l aștept. Ce timing bun. Ia da cap, 10 viață, 2 viață, 2 viață, 2 viață. Wins it for one win. Unbelievable from Nickelback, 2 HP, but he knows that he has to go for that fight. He cannot be timid. The bomb can be collected, taken back, and no chance in the post plant then. What a heroic effort coming through in that late flank. Teammate goes down, but he's ready for the fight and just about cinches the line. And that was a great round. Azi avem meciuri multe. Avem Sprout de la ora 3. They avoided Deco with a good smoke. The split came through, caught them off guard on the site, but the flank just coming through at the right time because they didn't respect that lurk smoke over on ramp. It really did not look clean from Nickelback, but he got the job done, and now his teammates here to help him. This one, Forrester, taking a couple of early kills. This ramp play has had the pace taken out of it. Oh, that nade could be good. Oh, 6 HP here, Forrester. How is he still alive? Eagle's hiding. I mean, they might not know he's here. But he's just trying to live at this point. Îi cheamă pe aia, nu? Te pup, bubule, mersi frumos de 5 gifte. Să rămână mult de tot. Te pup, să rămână. Ai răspumpat? Oh, că vezi și mi se umflaseră mâinile la sală. Am crezut că nu sunt eu aici. Frate, chiar... Chiar vă sfătuiesc să încercați. Bă, pana mea, sunt multe joburi noi care se creează acum, mă. Degeaba ziceți mulți dintre voi că nu sunt opțiuni sau că sunt astea. Dacă reușiți să învățați chestii pe calculator, vă zic eu că se pot face bani din nimic, ești pe internet. Bine, nu vă gândiți că toată lumea o să aibă succes pe marketing, pe toate alea, pe așa, dar ideea e să învățați să faceți chestii, că nu e nicio... Bă, chiar și în zona asta de counter ești de bun la cap, dacă ajungi să faci niște chestii de-astea bune, poți să aplici la echipe de-astea de producție, să te duci la evenimente, să te plimbi în toată lumea, ești de bun. Sunt atâția români care lucrează la ESE, la PGL, care n-au legătură să zici cu România, că na, poate România e greu să... Da, așa ca idee și viața asta de mers la evenimente, mi se pare mari productul să duci în țări, să vezi astea. Să fii admin să astea și pana mea, gândește că dacă lucrezi la o companie asta gen Plus, gen ESL, gen așa, ești bun pe ceea ce faci. Dar de ce să-ți fie rușine, mă, să lucrezi în depozit? Cum adică? Ce are aici de bun, what the fuck? Era rușine să furi din depozit. Mamă, mă sparge mentalitatea asta cu rușinea. Dom'le, lucrezi acolo, nu e rușine, nu știu ce. Dacă ți-e rușine, înseamnă că n-ai prietenii potriviți, bro. Eu n-am văzut prieteni adevărat să râdă de tine că muncești tu nu știu unde. Ea nu-s prieteni. Da, Mihai. Regele, ah!
Bravo, acord. Al doilea rege. Încă o dată, Dominic, mersi frumos de donații și Bubu de 5 gifted să rămână. Da, mă, Isaac, Lurchiru din Berceni. Și vă pup, Cătălin, Gabriel, Claudiu, și VK, Adi, Nightcore. Bine v-am găsit pe canal, vă pup. Este o opțiune bună că mă ocup de frontend. Bă, tot ce înseamnă website-uri și tot ce înseamnă internet e de viitor. Și toată lumea o să aibă în viitor un site. Mi se pare că în curând, dacă nu o să ai un site, nu o să mai existe. Cam ca orice fel de, nu chiar orice fel de business, dar mare parte de business. Mă uit la mine, dacă am nevoie de ceva, caut pe net, ești bun. Nu mai stă nimeni, stai, du-te până acolo, să alea. Doar părinții noștri mai fac asta, dar noi, dacă se poate să cauți, mi se pare că orice întrebare, un link. Uite linkul ăla, uite alea, uite alea. Hai, Shui. De ce zic Shui? Că Shui e ăla când bei din bocancă în Australia. De ce zic Shui? Ai, carale. Mamă, 727 nu-mi place, vreau pistoalele neapărat. 1000 de persoane și 479 de like-uri. Bă, nu mai fiți bully, că e ok, ești de bun. Bă, frate, salariile sunt rușinoase, dar voi nu înțelegeți. Voi aveți impresia că vă uitați la ăștia pe TikTok și aveți impresia că ăia de pe TikTok fac nu știu câți bani și voi dacă vă angajați pe aproape minimum pe economie, e un salariu rușinos și nu știu ce. Bă, frate, astea salariile la început, ești nebun, astea salariile efectiv la început. Eu am muncit pe 800 de lei, eu am muncit pe 700 de lei plus bonuri. Mi-acoperea parcarea și așa, dar pana mea am muncit pentru că, uite, dacă rămâneam, de exemplu, acolo, dar n-am rămas pentru că am hotărât la un moment dat să mă dedic full counter, că da, așa a fost traseul meu să fie. Dar, uite, am muncit pe 700 lei plus 1 milion și mi-a zis, mama, i-am zis, bă, nu mai vreau să fac asta, că zic, uite, nu e gen worth, adică am muncit vreo 2 ani, jumate, 3, pe 7 milioane plus bonuri pe lună. Și am zis, bă, mama, uite, cu parcarea, cu alea, că lucram undeva pe lângă promenada pe acolo și eu mai aveam încă un job și trebuia să mă duc cu mașina, n-aveam cum să nu mă duc cu mașina, adică la modul, dacă mă duceam cu metrou, stăteam 3 ore, adică n-aveam legături cum ar veni să mă duc. Și am zis, zic, mă, nu mai e ok și mi-a zis, bă, cum vrei tu, zic, era, nu știu, septembrie parcă când mi-am dat demisia, zic, dar vezi că în iarnă o să te bage full time, că o să-ți fac o ofertă, că nu știu ce, că uite, o colegă intră în concediu, nu știu cum, la. I-am zis, da, dar, zic, n-am ce să fac, că... Efectiv n-am ce să fac. Da, mă, se uită la trapper, dar pana mea, nu înțeleg că trapperii aia au și multe chestii închiriate, au și multe chestii cu care se flexează și mai au și fake-uri și mai au și alea și mai au și alea. Sunt mulți care au succes într-adevăr, dar... Câți ești nebun au succes? 10, 20, 30, 40 de trapperi în România? Sunt 20 de milioane mâncați. Cum ești pe partea de design, de exemplu, dacă o să fie rușine să te afișezi creații tare, să zici, bă, frate, partea de design. Cred că nu realizați cât costă un pachet ăsta de HUD. Sau gândește tu ca designer să faci grafica la tot ce înseamnă HUD ăsta, dar bine, nu e chiar așa, e super greu în spate, că trebuie să transmiți niște chestii, să astea, să nu știu, dacă ai idee așa, ce ai mă, ești bun? Faci un proiect ăsta pe lună, stai pe spate. Wow, ce random te-am găsit pe YouTube, Costin, era un pauză la un căci, mi-a pus la comandă, mai știi că ne strângeam toți în skate cu mare sat de polar, toți sunt buni, te pup. Dar cum te cheamă, băi? Da, normal că mai știi, ești cu Adi și cu Polar mai vorbesc așa din când în când, n-am mai ținut legătura. Adi a plecat în state, cu Maris n-am mai vorbit. Cu Polar am făcut o aplicație, dar acum momentan nu mai merge de câteva luni. Poate dăm drumul la ea din nou, la CS2, vedem. Te pup, bubule, mersi frumos de încă un gifted. Dacă prinzi un proiect full overlay pe lună, stai pe spate, logic, bă. Eu mă uit la copiii ăștia, frate, care fac thumbnail-uri și e bun la cap, care... Gen, gândiți-vă că un thumbnail în momentul de față pe YouTube se plătește cu minim, să zic, 3 euro, cam așa, și poate să ajungă și până la 15-20 de euro, depinde de cât de... Depinde de thumbnail, depinde de așa. Gândește-te să ajungi să faci un thumbnail în timp pe 15 euro și mă poți să faci câte thumbnail poți să faci pe zi. Dacă ajungi să lucrezi cu 20 de YouTuberi să faci, să zicem, în fiecare zi să faci 10 thumbnail-uri pe 10 euro. Tu realizezi ce înseamnă să faci 100 de euro pe zi? Că pe YouTube se postează în fiecare, că sunt multe chestii și bună. Editare, nu mai zic, pe editare e greu la început, n-ai ce să faci. E greu la început, ce vrei, că nu poți să editezi pe bani mulți.
they're on fire right now, heading into their T side. No nades on your T Tam, side. băieți, uite, și acum lucrez cu băieți, de mentează un clip, într-o oră, două mentează un clip și iau 20, 30, 40, 50 de euro și avem pe un clip. Depinde cât de greu e, depinde cât de așa și... Dacă faci 2-3 de astea pe zi... Arjana, mi se pare că... E greu la început, îți dai seama, primul clip îți ia pe o zi, al doilea îți ia 8 ore, următorul și tot așa, până înveți. Am luat pistolele băieții mei. Hai că e bun baitul ăsta. Hai că e bun până. Hai Isaac, l-ai spart, îi tragi tu ăsta. Și băi, 4 la 2, nu mări Isaac, e bine că n-ai murit, bravo. Eu făceam aici bucat. They've been good at the pistols. Can't let this one slip. Another huge advantage. A lot of time still to work with for one win. It's Forster and Deco, two of the sharpest tools in the shed here for one win. Te pup, Mops. Bro, mai am niște băieți, adică am făcut ieri la un băiat, mai am niște băieți, ideea e dacă ai cutii pe cont, bro, dacă ai cutii pe cont facem opening chiar și după meciul ăsta, dacă n-ai cutii pe cont, pana mea, nu prea mai trimite lumea cutii, că e 60 de 5 cea mai fină cutie și, na. Adică au mai trimise, dar ideea e că și probleme cu trade-urile și astea și e greu. Te pup, bubule, mersi prost încă de unghi. Dacă ai cutii, sigur, cu mare drag. Și dacă ai mai mult de 100 de euro, pe cont, bineînțeles. Dacă cred că ai, mă gândesc că. Da. Hai, mă, nu. Hai, Mihai. Bucata, Mihai. Oi, 1 viață, voi, amândoi. 15 secunde. Bravo, băi, un. Și rundă, bă, 3 și 12 viață. How do these 4 on 2s end up looking so close? Those two gushes, suddenly you got two players that can't really phase. That's scary. It is the fact Marius that Constantin, because it was a little bit passive, you aren't playing for info, that's how it becomes so close, because you can get right into the site, and then suddenly the rotations are a little bit slower. Nici el sunt care mai sunt. Cum așa am fost la sală, bro, am băgat un antrenament de spate cu biceps. Mai pe rapid, așa, mai pe intens. Și am venit acasă repede, am ajuns la 17 minute, condițiile în care am terminat antrenamentul la și 1 minut. Deci, practic, în 17 minute m-am schimbat, am condus până am ajuns la mașină. Am condus ca un nebun. A, bine, și oarecum aproape, adică am avut de stat la 2 semafoare maxim. Că rest, i-am dat turbo. Am ajuns la match, which is nice. Vă pup, hai să mai băgăm niște like-uri acolo ăștia, dacă vreți să mai orice like-uri recomandate, dacă aveți chef așa pe vacanță, pe alea. Deci e ultimul major din istorie, pentru că următorul major va avea CS2, este ultimul major cu CSGO. Și următorul major cu CS2 o să fie diferit, vă dați seama, să fie alte echipe, alți jucători care joacă bine. E un pic diferit jocul, oricum a zice, nu e același. Clar. Rămân regulile de trade de alea, dar o să fie alt meta. Și automat o să fie alte echipe care joace bine. Da, mă, băieți. Hai. Ușor. Să încerci să mă apuc de ce mai greu cu timpul? Da. Bubule, dar tu ai dat membru și n-ai membru, mă? Cum e posibil așa ceva? Bă, nu știu cu cine joacă Game Legion, dacă câștigă sau pierd, pentru că trebuie să calculăm. După meci calculăm. Iar s-au dat gifturi și noi ai luat. Păi Mihai, tu ai deja membru meu, ești gogoșiar, cum să mai iei odată? N-ai cum să iei peste un membru pe care l-ai deja. Crezi că ți se bagă în avans așa? Neața, vă pupă toți. Bine v-am găsit. Ai văzut un nou logo la FIFA? N-am văzut, nu? Un NaVi FaZe sau bait? Doamne ajută să-i bată Mihai pe ăștia, să piardă bait cu ăștia, că-i bat Mihai pe bait. Au mai bătut odată, îi bat încă o dată, se duc chiar la major, stă pe spate. Are Mihai sticker asigurat. Eu zic că îi bat și Sprout pe Viperii ăștia azi. Următorul meci. Sunt 100% că îi bat. Nu, următorul meci al lui Sprout e best of 3, următorul meci până în Sprout mai e un meci și nu știu ce să facem, ori să deschidem la băiatul ăsta pe cont, la mob să facem case opening, ori să ne uităm la mouse cu Falcon, să votați voi. Când te primi cu un M4G82 2023, ce e mă M4G82, armă, mă vrei să mă împuști? Pleacă băi de aici, băi. Sau dacă te referi cu seria 4, m-am plimbat cu ultimul seria 4, că s-a lansat Grand Coupe-ul, a făcut ceva premieră de asta, l-au lansat la mine pe stream, dacă vă vine să credeți și am reușit să fac în viața asta să lansez o mașină pe stream, în Europa. Dar seria 4 de la BMW chiar e foarte frumoasă. Chiar e, m-am mutat o mașină cât am avut-o 3 zile să moară Jana.
Criminală. Fac sondaj dacă vreți. Dar mai aproape de sfârșitul meciului, da? Aș ca bine să ai fărieri, dacă vezi ce s-a întâmplat pe stream, doar cine a fost la meci știe. Cred că l-a înjurat toată lumea aici. Bun, bine, nu-mi plăcea, dar în gând. Mă, 3-2. Running away as Deco repositioning. Immo's desperately dancing around death, and he will fall eventually to it. Good recovery there from one win. Got close though, Gamer Legion finding a way back into that where it felt like they weren't in a good position to do so. The players on site taking the fight first. A-Core gets a kill. Nickelback then wants to reposition, and that's when he's called out by that flank. Immo waiting for the perfect time to come on through. And just the advantage of having so many players. A lack of kit on the Gamer Legion side also being an issue there, even if they'd found those kills. But even still, finding 4, keeping them honest, and it allows another investment coming through. Pretty scrappy game right now between these two. Yeah, it's very scrappy, isn't it? Yeah, I really feel like 1 or 2 key moments could end up being the difference maker in this one. Oh, the Sandbikes player's under a lot of pressure right now. Nade in towards Immo. He's very lucky to be alive here. And he's actually going into battle. This is scary because it's such a common play, and a single bit of spam back will take him down. There it is. There we go, Lucy. Exactly That's as the saying what you were saying. Yeah, just right on cue. Yeah, it was a bit of a risky move that. The spam catches him out. Am trecut puțin mai galben, pana, cu ăsta am rămas pe mine. Cu ăsta am rămas pe mine, ce să fac. And he gets spammed through the wall by Forrester. They're not going to expect A-Core to be here. The second player in so quickly. Is he going to be able to get away? Poate NaVi. E greu meciul, mă. Dacă ar fi să-mi pun banii, aș pune pe FaZe, sincer. Nu știu. NaVi, nu știu. E cam mort în pielă la meciuri cu miză, nu știu, mi se pare că joacă prost. Așa, nu știu, așa simt eu, mi se pare că e mai în formă FaZe, dar poate să întâmple orice, oricum. E pe bune. Te pup, bule, mersi de încă un gifted. Te duci la clandestin sau la sală? Bă, de obicei mai mă duc și după să mănânc acolo, dar chiar mă duc la sală unul. O să vedeți. O să pun și păstorii de la sală, dar momentan te-l părează, mă, păcălit el între toți. Moare Isaac aici. Îl omoară Forrester. Cred. Nu o să uite asta, mai înșat. Mamă, filmează-i că e groasă. Haide, măi, băieți, măi. Haide. Bă, știi ce cred eu, mă, sincer? Cred că o să piardă Gamer Legion, o să bată Sprout azi și o să se joace între ele. Nu știu dacă e posibil, dar cumva nu știu ce simt eu că se va întâmpla asta. Deci când te duci la Ocean la sale, mai mișto lumea în partea cealaltă la Titan. Plus că acolo m-am dus de fiecare dată. E mai mare sala, e pe 2 etaje, e altceva. Și oricum nu mă duc la piscină. Nu ca harta, se joacă, este bun. Mamă, dar au băgat 4 timeout-uri Gamer Legion? Ei, intensă situațiunea. Vă pup, boșilor. Mersi frumos de 722 de like-uri, să rămână mult. Ai venit cu ghinionul? Bă, pana mea, ce vrei? O să stai și a 10 ore? Bă, most likely da, pentru că mai avem 2 best of 3-uri. Depinde, bro, depinde foarte mult de cum se joacă meciurile, sincer. Stai să văd pe ce stream-uri care cum sunt. Deci când joacă Sprout, se joacă și SO cu OG. SO cu OG e pe stream-ul main, Sprout cu Viperio pe stream-ul 2. Ai... Nu știu ce să zic, mă. You know what? Now that I'm looking at decos, I'm so tempted. Yeah. În partea cealaltă ce se întâmplă la Apex cu Bad News Eagles? E 11-10 și acolo. Depinde, mă rog. Teoretic depinde cum se joacă meciurile, dar având în vedere că FaZe cu NaVi cel târziu începe la 18:45, am putea să stăm chiar mai mult de... Am început la, să zic, 12 și 20, am putea să stăm 11 ore azi. Până la 11 și 20, depinde, vedem. Bă, aș ca mai bine, aș ca mult mai bine guță față de cum aș ca până acum, dar...
How you remind me? I don't know many. If I'm being honest with you. Yeah, I like that one. That's a good SingStar one. That is a good SingStar Te one, pup, Daniel, te yeah. pup, bro. Îți mulțumesc foarte mult de donație și de mesaj. Nu vreau să zic, să-ți fac promisiuni că ne vedem și așa. O să spun la mesaj. Și perioada asta e un pic derby, că e majorul ăsta acum, după care mai e și cealaltă grupă la care o să ne uităm. Mai sunt și câteva evenimente, Paștele, deci aprilie e full stack, sincer, e un pic derby rău de tot. Dar va trebui și cumva să ne vedem, nu știu, nu se știe niciodată. Nu se aliniază lucrurile. Ideea e că la până că stau cu 10 ore de live se adună lucruri pe care trebuie să le fac în paralel cu live-ul și care n-am putut să le fac stând atât de mult live. Și na, zilele în care nu fac live doar mă ocup de alte chestii. Este viața și în afara calculatorului. This is impressive that they keep falling behind early. Not that part. But the fact that they come back. Nu, talonul nu e a lui mie. Guț are cuțitul meu, are un carambit case hard de net. No, it is very impressive the fact that, but I do think that is. Te pup, Daniel, te pup. Îți răspund după live, bro. O să mă uit la toate mesajele, de fiecare le văd pe toate. Bine. Nu răspund la, uite, sincer, aseară eram topit după 10 ore și am primit mesaje de alea cu, am și o eroare de secure boot la FaZe și de alea și n-am răspuns pentru că mi se pare că, bă, frate, eroarea cu secure boot e efectiv cea mai simplă eroare, cea mai comună eroare și efectiv o rezolvi cu orice clip de pe YouTube care are 15 secunde. Atât trebuie să cauți. Doar cauți pe YouTube eroarea și o rezolvi. Dar cumva lumea îmi pune mie întrebările astea, care astea chiar sunt simple, adică nu. Dar în general chiar citesc și răspund la o parte din întrebări. Și la mesaje, acum îmi permite și mie timp. Dar vă dați seama că stând de 10 ore aici, preferabil ar fi să intrați pe chat să discutăm că... Hai mă băieți, hai. We get the B&E FaZe matchup at some point. That would be kind of funny. Little rematch from Rio. Problema mare la Gamer Legion în momentul de față este că au pierdut economia și că nu au la fel de multe utilități și late round o să-i depășeze din utilități ăștia. Mai ales că nu mai e așa de puternic pe rampă pe aici unde... Dacă apăsam era mare după. Tucked on in, needs the support. Shui's coming on over. There's an incendiary over the top though. It's going to give him some space, but there's just nothing to work with. No flash. He just dry swing, still finds the kill. Just about gets away. I don't know how he's actually made the most of that because it looked like he was going to be dead to rights, but he's got one and out. That's really impressive given the situation. And now one win starting to move forward as a pack, but the rotation is coming over. They've actually bolstered the defense on the site. Dacă plantează, mă rog, de fapt nu mai e atât de teribil acum că eu omoră, că nu mai am nici ăștia utilități. Dar dacă avea acum un nade, ceva, un mono... It's the lack of utility here that's a big issue for the retake. The CT do not have any utility to get back in here. Nu nici def, Same on both sides though. It's just going to be an absolute brawl here. No kit either. They have to go for the defuse. Shui's sticking it with 10 seconds, covered by 3 players. Wow, they're doing it. Oh my god, they're actually doing it. It's ticking on down. He hasn't gotten off the bomb. The full 10-second defuse from Shui. Wow. Okay, I guess that is one way to do it. You just get straight on the defuse, hold the 10 seconds. Sunt un fel de one-way-uri și pe CS2, dar ideea e că toată lumea o să vadă smoke-ul în mod similar. O să fie one-way. Uite, de exemplu, cum e ăsta pe Mirage, pe Vertigo, ăsta de pică pe saci. Ăsta o să rămână one-way pentru că... Bă, FNL, te-am văzut, ai Jordan în picioare, de ce nu ți iei membru, ești nebun la cap? Mă rog, mici detalii. Uite cum e smoke-ul ăsta pe Vertigo, unde tu stai pe etajul ăla și vezi pe sub smoke. Ăsta clar o să meargă și pe CS2, că e vorba de fizică, tu dacă stai în picioare și se văd bocan și vezi la fel smoke-ul, știi? Dar nu o să mai existe one-way-urile alea în care gen alea din con nu o să mai fie atât de puternice, că o să vadă și Tero mai bine peste, știi? Nu cred că o să mai existe one-way-uri peste, gen peste smoke-uri cum ar veni, adică da, cum e fizică acolo. Așa, FNL, râzi. Mă, frații mei, făceai bandă membru FNL doar cu toate regizantele alea pe care le-ai băgat în ghiozdan când ai plecat. Las că am văzut, ești nebun, te-am văzut. Știți cum i s-a auzit ghiozdanul FNL când a plecat de la LAN, ești nebun? Făceau dozele alea acolo. Mă, frații mei, din-au umplut un frigider de doze. Și a deschis saprozar. Și a deschis saprozar, mâncați ești după ce a plecat de la LAN. Dacă ați fost la Polife și n-ați mai prins băuturi, sunt la FNL, ești nebun. A zis că dacă e să vină la
He tips around the corner, but Kios Nu mă, unreveals just yet. He does get that first, but can't get the second because he's just fumbling through, and Deco just overruns him. And now they're into the site. Bomb plant coming through. And elsewhere removes Boomich, and Shui just let off the leash, charges forward, and ends up getting punished for it. So down to 2 players here for Gamer Legion, and look at Forrester, quiet as he is, cracking through the win, and he goes forward in towards Acor, who actually turns back and catches him in middle, and he'll be found by Nickelback Uite ce just a bani few au ăștia, seconds bă, are later. 11.000 ăla asta, mă răjeană. Vreau să rog de tot, să lege runde Gamer Legion. Mamă, se și suferă pe chat, auzi mai multe energizante decât fraguri. Oricum la următorul an vine cu energizantele de anul trecut, fenele, ce aveți, că nu expiră așa ușor. Ștefan Alexandru de Euro, tânăr campion, Kylian Mbappé pe YouTube. Mulțumesc comunitate, N'Golo Kante. Maestro Kim Pembe. Inițial facultatea. Bro, inițial am vrut să intru la altă facultate. Dar am intrat primul sub linie și n-am avut bani să mă duc la taxă. Am ales facultatea la buget, care nu mi-a plăcut, dar... Sfatul meu e să vă uitați de prin clasa 10-11 să vedeți ce v-ar plăcea așa să lucrați pe viitor. Că deja sunteți suficient de matur la 17 ani să vă gândiți așa cam ce ați vrea să faceți. Bine, asta dacă nu ascultați trap și visați la stele pe pereți. Am un eco. E greu. E foarte dificil așa. It's pretty much done. Isaac just sitting back behind the smokes in the middle of the site. 13 rounds, call it done for one win. But 3 rounds away now. Da, nu știu ce aveți impresia că ei pierd din punct de vedere mental aici. Aici pur și simplu, cel puțin la ce se întâmplă acum, pierd din punct de vedere economic. Adică nu... E greu să se bată cu ei în avantaj că joacă bine și ăștia de bun, și au fight-urile bine. Nu-s fraieri. Nu uităm că iau pe Boomich și de buni. Major player, major winner, Grand Slam winner. Dai seama că știu și ăștia, nu-s fraieri deloc. We've seen him wanting to fight ramp previously with a rifle as well, peeking at range. So having the AWP is uite, runda asta e mai bine cu economia, dar tot, uite, lipsesc 3 molotove, lipsesc full utilități pe acor. Pana, contează mult astea, mai ales pe Vertigo. E direct utility whore harta. Păi ce să zic, că cu OG îi conducea OG 5-0, 6-0 și au bătut. Nu știu ce înseamnă dacă întorci de la 6-0 OG, care e echipă tier 1-2 acolo. Nu știu cum poți să zici, nu știu cum poți să zici că stau prost mental. Pur și simplu toate echipele joacă bine și într-un best of 1 se poate întâmpla absolut orice. E simplu, nu, adică nu mi se pare că e o problemă mentală. La Sprout mi se pare că e o problemă de kill și așa, pentru că ei sunt mult mai neexperimentați. Da. Ce îi văd la Game Legion nu mi se par tiltați, mi se par full concentrați și bun. Mamă, ce flash prost. Ai. Așa era tata la flash-ul mă acum. Uite, i-a dat în peretea aia, zic. Pe Boomich ăsta unde s-a urcat aici o fengă la bravo, Mihai. Adică mie nu mi se pare acum că stiltați Gamer Legion sau așa, pur și simplu au câștigat niște runde, au pierdut niște runde close, dar gen au jucat corect, nu mi s-a părut, au dat rush-uri sau W-uri sau de-asta. Dar e doar părerea mea, trebuie să fiți de acord cu mine. Știi cum e, fiecare cu părerea mea. Yeah, that's the problem. There's still 2 players strong inside of the site. It's Isaac and Acor. Good combo. Ai, dai. A murit acolo? A murit, nu mă. Flash. Bravo, băi. Nu, uite esul ăsta nou, ce face esul ăsta nou. Bravo, băi. Ce bani au ăștia? Uite ce bani mai au ăștia. Dacă iau runda asta Gamer Legion e bine. 13-12 și probabil să facă și ăștia eco dacă nu plantează. 13-13 altceva. Importantă runda asta, că pierd pe asta și iar primez de set economic. A plecat mici. Da, ăla e Boomich care a fost la NaVi, da. Român în acest meci și me. Băiatul ăsta care e tank. Uite-l. Că ești gura lui Mihai. Să bag niște demo-uri cu Mihai aici, mă, că joacă bine rău Vertigo. Eu spărnaie pe harta asta. Aia, FNL, vezi? Te-am motivat. Bine, cred că ți-ai și mers bine după ce ai vândut energizantele alea, n-am ce să mint. Te-a pus să faci... Te-a pus să dai sfaturi pe TikTok, ești de bun. Sincer. Simt că asta urmează să faci. Parcă și văd acolo. Hai să vă arăt cum a fost la Polyfest.
Am furat 2 ghiozane de energizate, mi-am deschis propriul meu business și acum totul mi se pare posibil. Cu care pe PNL în Lamborghini închiriat pe Dubai. PNL se dă jos din avioane de-astea pe la Băneasa pe acolo de le închiriez cu ora. PNL cu rolsuri, cu de-alea. Hai băiți! N-am probleme cu vederea aia, sunt ochelari de protecție. Sunt ochelari de protecție pentru lumina albastră. Ca să mă ajute să dorm mai bine după stream-uri de-astea lungi, ca să mă ajute să îmi protejez ochii. Lumina albastră e foarte nocivă așa pentru ochi. Adevărat, intri pe Emang, apare acolo distribuitor FNL, SRL. Hai mă, runda asta. Hai că parcă vitățile un pic mai ok. Hai Mihai, că ai smoke. Stinge așa un pic ca să-ți creezi spațiu, bun. Aveți nade-uri, mă, ce gogoșari. Bravo, Acor. Bravo, Mihai, bravo, Acor. Aia zic, fight-urile alea bune. Nu, ce frate, mă, chiar Travis will try his best to claim anything back. And at least they have a full minute left in the 2 versus 3. Da, trebuie să știe pe amândoi acum, ar trebui să iei să control acum. Uite, asta face, vedeți? Bagă vă satisfac, că știe pe ăștia că stă spate în rampă. We've seen OneWin come back from these disadvantaged positions time and time again. A 2v3 this time, they're going back towards mid where Kios is holding it with the AK. Jiggling it ever so slightly. All he needs to do is get the information and stay alive. Spots out the shadow. Perfect. Now he can fall on back. E bine că e aproape acolo ăsta, vine cu zoom-ul pus și nu se așteaptă ăștia. Sau se așteaptă, mă, că și bărci. A dat info bun. Bravo, băi, Acorino, bă. Acorino. Nu, mă. Hai, bă, mișcă, e Isaac aici. Bravo. Excelent, excelent. 1250 de dolari pentru atât se ceartă ăștia acolo. E în titlul 1.250.000 de dolari. Că rămâne Bumic în viață și e unul singur, e 2 la 1 ca idee, nu mai suferiți, că era mult mai gras când s-a apucat de gaming. Nu mai suferiți, ești nebun. PNL, o să fii primul membru care la 6 luni de membru primește moderator. Și haide. Cum un scara așa de repede și fără zgomot? Vreți să vă arăt? Bă, chiar știți să urcați scara atât de... Știți să urcați scara repede fără zgomot? Am puține like-uri pentru 1700 de view-uri, ar merge, da, dar e dimineață, e vacanță, nu vreau să vă stresez, mai ales că am și întârziat un pic la meciul ăsta. Am o rundă asta că fac eco ăștia. Uite, acum parcă se suferă la utilități, opa. Uite, un full blind, mă, uite, full blind. Nu e rele, bă. And it's not looking very good for this retake attempt. Acor sure has picked off one more. They gotta get this kill close on towards Travis at least. Nu caz, bă, Acor. That smoke is going to keep him at bay for now. Fades away. E public ca să mersi de membru, bine ai revenit. Now that they've all got back to strong post plants, it feels impossible for Game Legion to pick this one up. They've got some smoke, sure. But it looks way too good. E bun save, e bun save aici. Hai. E rușinos, dar e bun save-ul. Poate mai moare unul. E bun save-ul, că acordă armă. Cam atât, ești nebun. They should have, because Travis wasn't even looking at them, right? It's just a little bit of a fumble. But this entry, massive work. Travis, obviously, the unconfirmed kill due to being blind. The Nickelback, how good has he been so far? Winning a lot of fights he maybe shouldn't be. And I think that's a fantastic pace change. Pana mea, corect save-ul ăsta aici, degeaba e, chiar e corect. Dacă reușeau fragul ăla la boost, erau 3 la 2 și era altceva, dar așa. And then suddenly they group up early, they go for the quicker push, and just the fantastic flashes get them into the round in the first place. Bravo, băi, Mihai. Get them up to 14, and Game Legion have some weaknesses in their buy. They've got to dig deep here because they cannot afford to lose this round. Câți bani mai am ăștia? Arată un pic banii, codule. Hai că nu mai am nici ăștia bani, ești de bun. Dacă nu plantează runda asta și omoară... Că uite ce falu chios ăsta.
He wants to keep Dacă presence there. iau runda asta e tank, dar iar se duc ăștia la B, că nu au ăștia utilități nici arme bune. E groasă la B. Bine, e acolo aproape de ei, Everyone oricum moving back asta e there, in bine. fact. That space he gained early, he's keen. The thing is, it's the weak weapons towards B. So even if you've got two players N-au here with a singur crossfire, molo, we teoretic. saw a similar setup previously with MP9s that just went terribly for Gamer Legion. Acor needs to get here fast. He's very deep mid at the moment. His rotation's going to be pretty slow. Yeah, and they don't get early info on B either. Isaac stays behind the wood. He's got himself the Bravo, MP9 Isaac. at the ready. Ai, Death to one quickly. Omorai unul și era bine. And it's just one. Good trade again from Nickelback. Nu, Forrester chimes i-a ratat și in, Acor, and mă, i-a dat Kios, he tag. is the player that needs to pop off here. The 5-7, but he gets caught. Bravo, Deco Acor. sees him just as he starts to move away from the cover of the boxes. Bomb going back. Bumici, mă, 30 două stai ce seconds. face Bumici, It's mă. not a Going back super alone. clean round here from OneWin, but they managed to find the gap, and they are going over. They've now got everybody retreating back, but Shui's on the hunt. Acor might get to A in time here. Boomich is the key player in mid. He's going to flank through elevator and will be behind Acor very soon, but he's going slow about it. The bomb still goes down. Acor maybe has a chance to find a frag here. Peering on out. Nickelback behind the side. Deco deals to Shui, and now it's just Acor left. And that flank will come through eventually. Playing with him at the moment. Gets a nice kill on the Nickelback. Seems cognizant of something coming on behind, but has to go for the reload. No kit, no utility. Too many players to find. They are avoiding him, and there's the flank from Boomich to get one win onto map point. Yeah, good rounds for recovery again. The mid rounds seem pretty cool for OneWin at times. You know, Deco finding Ce that bine flank joci, on Boomich. Shui activated that flank almost immediately. He realized they were leaving. He thinks, maybe I can get behind Deco quickly, get back to this A ramp. You mentioned Acor being able to rotate back. There was definitely a window of opportunity there to win the round for Gamer Legion. But Deco, it's a nice one here, and Shui has no shot. Yeah, and it was so important that that bomb goes down so quickly. If Acor's there a couple of seconds has sooner, bine joci, Boomich, he băi. could deny. Nickelback's on low HP. He'd have tried a wallbang, I think, if he was there in time. Yeah, so he would have denied the N-au plan. ăștia bani, dacă iau o rundă, Especially with dacă the iau o rundă e market being perfect, so știi? low. Dacă iau runda asta e Now perfect, this is că the face scenario we said overtime. Gamer Legion couldn't afford to get into. You never practice for these sorts of rounds, but you gotta pull Da, mă, nu știu, through mi se with the pare pistols, excited un pic with an harta asta. Pana mea. MP9. Dacă n-ai economie pe counter, e groasă și e greu să ai Do they have economie. any tricks up their sleeve to make this round work? De ce știți, mă, că am venit cu ghinionul, mă, bă, și Has to be are- magic. Acor making a lot of noise. Forrester definitely aware of his presence there. Gonna flush him out with the Molotov. Actually takes a bit of his own. Now the ground being taken, walking out with the AK. Couple of Bravo, CGs Mihai. here, and yeah, Emma has the angle. Well, that's a good start, Lucy. I mean, if you've got the weaker guns, get the opening kill, and now the charge into B from OneWin. The pack mentality. Travis once again opens up on Kios. Isaac trying to be pesky, getting inside of the smoke. He could butcher a few into the crowns here with the MP9. Haide! Just one. Nickelback once Hai, again, Mihai. so good at getting these trades in, and it's looking good into the site. Acor comes back over. They've actually managed to turn this into a 1 versus 2, Hawka. Maybe Acor could do something about this. Oh, movement god misses it, but it gets up eventually. Around the side of the smoke. It's a good angle, it's a great move, and it's a brilliant way to turn it into a 1 versus 1. Deco at the generator. Bravo, peeks bă, out, Acor, bă! gives his life up, Ce rundă and ei! Acor keeps them Mamă, alive. incredibil ce rundă e Acor ăsta acum. Coming through for the team. That Regele. was not expected. Mamă, ce rundă ia acum, e talul ăla momeală, a aruncat pistolul. I-a dat greu It's să just ca la Emma gâște. causing a bit of chaos in and around that Incredibil, smoke. ce mă, ce Figured he rundă. had to take a risk. It puts them into a somewhat winnable position, and somehow Acor pulls through and finds 2 1v1s. That smoke that Ma- these teased through ended up giving Acor this fantastic one. Incredibil, a băgat în meci runda asta, băi. E overtime, fiți atenți. Îi bat de la runda asta, ascultați-mă pe mine. Dacă îi bagă în overtime, îi bat de la runda asta. So a fantastic clutch coming on through, keeping Gamer Legion alive. Mamă, și Mihai, adevărat, am omorât doi la pistole și un 5-7-ul. N-a dat pe el, dar, mă rog, a prins primul frag, dar al doilea a mai tras și la kilometri set. Tras la doi cu pistole, bine. Bravo, a murit AVP-ul. Deco's not ready for the peek up top. The orb dropped immediately. Well, that's a big player to lose right from the get-go in such an important round here. 1 win. Mamă, că uite ce Change in pace utilități au. started to work for them earlier on.
This is now a very slow start. You lose that first play, you're forced into 4 versus 5, and you just have to take your time. It feels good with the lack of utility as well here. I feel like one might want this decision to buy back. They would love to take this back right now, because you want the full buy for round 30. Surely you don't want this. Look at this, 2 smokes is all they have left right now. 1 minute left, down a player, barely any map control right now. And there's one of the smokes gone. Trying to one way. Oh, they're not ready for Well, Gamer Legion. Aici oricum au luat timp, au luat control, s-au mișcat bine mid-round. A ajuns bine în poziția asta. Că ai văzut că erau la un moment dat, erau în spate, s-au băgat toți 3, au luat info și n-au... Uite, și acum poate... N-au molotov să dea pe ăsta, n-are, le câștigă runda Isaac aici, n-are voie niciodată să... Salvează și te-mă, fii atent. Piancule, welcome back. Iar a început Piancu să arunce cu lire de-astea. Oh, salvează mă ăștia. Because there's no way you're getting anywhere with this round. Hai, acolo, bagă-te pe Steam, mâncați și urată, bagă-te pe Steam, acolo. Their chance will have to come in the next Bine, round. de fapt, ce să ai? Gamer Legion, well, salvează, mă, Eco is really starting to step up over the last few with some massive impact. He's up there 24 kills, ill on 25. And it would be a smart decision just to remove everything from their hands. Oh, maybe not gonna hunt. Okay. I mean, they've barely got any money. They've got no money themselves, right? Yeah, you can afford to lose 1 or 2. Oh, wow. One in for the hunt. Echo is actually upgrading to the AK-47. Ai văzut ce a făcut acolo? I-a aruncat arma în rampă lui Chios, care avea famas, și a venit din mid să ia arma și s-a dus și a luat AKO. Zice, bun, a calculat el secundele, vezi că e gigachad ăsta. Acolo ăsta îmi place, e gigachad. La lor care o să aveau de bandage, sunt 3 arme salvate aici, bun, e periculoasă și armă la nivelul ăsta. Hai să vedem. Hai cu overtime-ul, tată. Hai cu OT-ul. It's good to see them be able to do this as well, though. A young IGL, a team that don't get to play at a lot of big events. The fact that they have the tenacity to come back into this, it's solid. Hai băieți. Timeout's being used up. Last one there for Hooch to have his say to get 1 win. Off of 1 win, up to 2. Ai zis că s-a reinventat acolo ăsta, că era mort la mouse. Pana mea, era prea mort, era inconsistență așa, dar asta e bine că a dat drumul la brațele alea bune. Brațele alea monte pup. Mersi de 3 lire, ancule. Hai cu ulti-ul, am nu știu la ulti, uite ce parme au. Echo has got that AWP which was saved. Do we see another fast-paced B play from one when they have found success with this previously? Isaac. Ooh, that is hefty. Yeah, massive. Now Deco looks to try and crack open the last round of regulation. They're sending him into B. They're putting all of their eggs in his basket right now. Also heard the scope. They're moving forward. Travis has been so good at getting openings on this B side. This time, the kill will not be unavailable, and the rotation's coming back as well. They're strengthening in this B hole. The utility's going down. It's chaos in the smokes. Travis gets the double, burns away eventually. But a 4 versus 3. Over a minute left, and 1 win still can't cancel. They can go back, they can go elsewhere, but they only have 1 smoke left, so you almost feel like you have to go towards this side of the map right now. Akel's here with so much utility as well. He's got a smoke, he's got the flames. Shui's getting the information coming on through. Might spot him in a second, but Shui's crossed over to the pillar. There's no way to flush him out, and he swings out, taking down Boomage, putting it into avantaj de HP, 250 viață. Dacă vine n-ai, topește Mihai. And now they're kind of slowed down completely to a halt. And still you have to use the time left, but there's Știți de ce se pune Mihai în crouch aici? Se mai vadă până gaura aia. Vedeți? E o gaură acolo, în dreapta, sub armă cum ar veni. Da, acum a făcut. That's the jump, that's to get over the jump spots, to spot through the tarps. Here they come through. Imma gets only 1. Deco's able to reply, and now they sprint. 19 seconds left. Acor's positioned himself perfectly to deal with this. Smoke onto the side. Nah, gata, overtime. Deco can't do anything about it. All the way back to overtime. Romani, not able to bring it through there at the end. They try and come back to A. Yes, it did feel like they may be going a little hesitant. It did feel like they may have had the opportunity sooner, but it's so hard to reset back to this A bomb site. If you move off of these 2 Travis kills, you can do something about it. Yeah, but I mean, how many more CTs are going to be on B at that point? They just sat there on the stairs. There was no one. They sent him in alone, and he does way more than I thought he was about to do. And maybe if you have more nades, you can consider going back. But you can't. There's so many angles to clear, no nades to clear them.
And now they've got to do it in overtime. Oh, uite-l puiam cu stickerul ăla cu thank you, dar thank you, iancule. 10 We saw 10 the pounds, frustration man. on Boomer's face then after losing that round too. That's going to I'd be be sitting over you. frustrated. That round kind of sucked for them, to be honest. And now look at this change up in mid. You got Aiko again aggressive, but then you got Shui up on high, and oh, okay, he's flashed on off. Good plays are actually going to keep him in the open, and the trade is immediate. That was the key piece there. Ce schema, ați văzut mă ce au făcut? Au dat molotov în spate și Flash să nu poată să fugă, mă. Da, joacă România acum, Mihai e român, Imei e român. Îl cheamă Ivan Mihai. Forrester was finding a lot of impact. He's gone a little bit quiet over the last few rounds here, but maybe he can start to activate again. It's Imma towards short that's been so good. And the money Mihai, mă, back is around regele the corner. nostru. And Imma able to Regele. move Forrester without an issue, without really a fight. Imma's been really solid around that sort of area. And this time I love that he just gets away. Forrester should be aware. Doubling up on this angle. Bravo, bă, Mihai, bă. It's wild how Parcă l-a luat easy un pic these somn aici, fights are dar right now. și pe One ăla by altul, one. mă, Now Travis, you coming in? Regele, mă, mâncai și gura lui Esu, mă, Esu. Vedeți ce This diferență is not face the Esu? one win that we saw Să moară Jeana, mi se pare mult mai bun at the Esu. half Mai ales switch. cu This is hărți the de-astea one win așa, that's just been de grinded precizie, down da, by nu știu. Gamer Legion, who are always the team that pulls out the rabbit from the hat. A luat și impact. I honestly like that Deco's just surviving here for a bit, Imehaj. just because it gives you a bit of time to reset if you're one win. Because they look deflated right now. 16-15. Gata, gata, a plecat. Hai, 3-0 și să plece meciul, băi. Să plece meciul mâine, să piardă bait, să piardă bait cu Fnatic, să piardă bait cu Fnatic, să joace Game Legion cu bait, să-i bată și să fie la major. Ăsta e traseul, mă, Mihai, ăsta e traseul. Nu pot să cred că i-a tras pe marginea aia acolo. But also a quick round, if you just get shut down, it's even more demoralizing, right? It is risky. Hai, Yeah, it looks real low energy right now. Hai să împachetăm un pic, băieți, că Game Legion stiltați. take the lead. Lots of rounds still to play for though. Bravo, bă, Mihai, bă. Zici că e AVP, așa faci pic aici. Hai, sunt full tilt ăștia, ce ai? And it's all falling apart here for one win. If it stays like Da, this, mă, it's going da. to be a quick end to overtime. Casă cu băieți, mă ăsta acasă, că e meci de 1-1. Everyone's dead immediately. Yeah, man. Bună runda asta, That was a băi. throwaway round. One win. Aiko finally finds his success in mid. He's been struggling to get those openers. This time he gets two, so he'll be happy with that. Au nervi, mă, rău de tot ce ai. Și runda le-a luat acolo 1-2. This one very difficult. Criminal. I feel so bad for Deco. He's clearing sandbags with an AWP, walking He into doesn't the have the base site. bomb. He's going through the motions. You know he's not really going to be able to pull anything Normal, off Mihai, here. acum. There we go, spots one victim. L-am văzut și mie. Gets to it Nu e nevoie să forțăm nota. Luăm fight-ul doar când suntem în avantaj. Asta zic, Mihai. He's doing what he can, but it feels... I wouldn't say the words give up, but it feels like... Ce m-a salvat meciul acolo cu orice aveți. Bine, și să mai zic de Mihai care are 30. Ce să mai și face, ești bun. Standard Mihai, ești bun. Mă jur că dacă Mihai joacă așa și la challenge de stage, mă jur că e mai bună. Nu-i fac Caterinca. Are 1.20 rating, ești nebun la cap. Are 1.20 rating. Ești nebun la cap. 1.20 la în condițiile în care se joacă numai versus top 40. E rege să mor. Aici se face. 1.20 te deci tu. Kill pe round 0.77. ADR 85, impact 1.26. Ca să faceți o idee ce diferență de impact, Deco care e carry-ul lor, și e sniper cred Deco ăsta, nu? Da? Are impact 1.04 și 1.7 pe rating, ca să vă dați, faceți idee de impact. Da, 1.20 ca rifle e greu rău de tot ce aveți, sunt puțin rifle ca 1.20, adică care puțin? Nico, ești nebun. Bine, nu compar, că la tier 1 e total altceva, dar da, e mult rău ca rifle. A, mă, acolo, mă. Se vede, mă, că au confidență acum, altceva ești bun. După ce a luat acolo runda aia și-au revenit, jur. Axil, adevărat, da. Regalii momentanii pe banca la Copenhagen Flames, probabil după rămărât slash challenger și major, probabil o să-și găsească echipă. Așa că foarte bine, deci clar o să primească ofertă. 98 ADR. Ia în spate, Mihai, și are 1.50 să moară așa. Face hernie. Back up on top. He's down to 16 HP, and he gets naded as well. It just goes from bad to worse for Enforcer. At least rattles one. Aici un nade, un assist, ăla merge. Hai, mă. 18-15, hai. Stăm liniștiți. Deco has so much to do with this AWP. He has to make it sing a beautiful song. Știi ce înseamnă asta, nu? Că ne uităm și mâine la Gamer Legion.
Bine, oricum ne uitam și voi, indiferent dacă câștigau sau pierdeau. Dar nu-mi dau seama dacă... Ar fi bine să bată ei, că dacă bat și Sprout, au recorduri diferite și nu se pot întâlni. Și o să ne uităm la ore diferite la meciuri, cum ar veni. Hai să nu se pierdă 3-2 ăsta, că e păcat. Oricum au nade, au molotov, dacă plantează o să fie greu. Da, s-au dat bine în spate acum. S-au dat bine în spate acum, le-au lăsat bomba, le dau molotov pe bombă, GG. Iau. Ai! Nu, mă. Ce-a făcut Chios ăsta? Ruski, ești nebun? Bă, terminați cu el out, e main, nu există opțiunea să meargă vreun jucător european la NaVi. NaVi o să rămână full din valori de vorbesc în Ucraina acolo. Hehe, se zâmbește acum, vă râd de gura, băi, găgășarilor după ce... Aoleu. Carusel de emoții meciul ăsta, jur. Hai, băi. Hai, tată. Didn't realize they could push him so quickly though. And you see what it means to game a Legion. I think they realize. You can see what it means to Acor. Compared to Shu. That was hilarious. E clar cel mai bun român anul ăsta. Până în punctul ăsta e cel mai bun. Bine, și anul trecut putea fi, dar a avut până și-au făcut echipa asta vreo 3 luni de zile n-a jucat pe HLTV. Așa anul trecut, să nu uităm ce rezultate a avut Mihai. I-a eliminat pe Game Legend de la pe G2 de la Major. Da, pe G2, atenție, da. G2 cu Monesi, cu Nico, cu Hunter i-a eliminat de la Major. Nu știu dacă înțelegeți, i-a eliminat de la Major anul trecut, da? I-a bătut pe Vitality în Best of 1 la Challenge Stage, care e în ultima fază de la Major. Despre ce vorbim? Singurul motiv pentru care eu l-am pus pe Lau anul trecut top 1, când am făcut top-ul de jucători, a fost că Mihai n-a jucat 3 luni de zile și a avut mai puține hărți și a ajuns Lau la Legend, dar diferența oricum e mică rău de tot, că ratingul a fost acolo, la amândoi același rating mi se pare. Dar anul ăsta a început foarte bine Mihai. Nu știu dacă poate să vină cineva din spate, având în vedere meciurile pe care le are și așa. Și faptul că participă la Major-ul ăsta o să conteze mult. Da, au jucat de la egal, nu știu dacă au jucat ei de la egal cu FaZe, nu, Sprout au jucat de la egal cu FaZe. Yeah, peeks into the players throwing the utility, really nice way to do it. Oh, it goes again. He does it again. Oh, exact same move. And the exact same result gets a kill. Movement from the elevator. This is looking very good for one win suddenly. It's too easy for them, in fact. Kill after kill. No fights from the Game Legion side. And I think they'll be pretty happy with that one. 30 de lire din buzunar așa. E top 20. Nu, e greu să fii top 20. Dacă nu, dacă le iau echipa de tier 1 după Major, da. Dar altfel e greu, pentru că nu joci în circuitul ăla de tier 1 și nu se au, adică nu contează de mult statisticile. Dar uite, Monesi, de exemplu, parcă, nu, Monesi a prins aproape tot anul full. Beat mi se pare că a prins 67% din an și a intrat top 20 și a jucat bine, dar sau la NaVi. Hai, să fac la 4, hai. Isaac able to trade, but Travis also in position. Isaac does such a good job at getting both of those kills. Yeah, those 2 kills could be the moment that turns this for Gamer Legion into a victory. Deci nu joacă Gamer Legion la ESL pentru că ei nu se joacă în ESEA. După cum v-am zis și anul trecut și mi-a zis că domne, nu știu ce, nu știu cum, că ESEA, că d-alea, v-ați supărat pe mine că de ce zic că ESEA e useless. Uite, Gamer Legion n-au jucat niciodată în ESEA, pentru că au zis că nu merită timpul investit acolo. Au foarte multe meciuri, plătesc să se joace în liga respectivă. Au foarte multe meciuri și se pot pregăti mai bine pentru alte concursuri. Plus că cum e sistemul acum în ESEA, trebuie să ajungi în premier și trebuie să joci un sezon în care te joci doar pentru bani și un sezon în care te joci pentru EPL. Și ajunge o echipă sau ajung 2 echipe maxim în EPL. Și gen te joci un an de zile ca să ajungă 2 echipe, e super random, adică na. Poate dacă o să ajungă top 20 să fie invitați direct. E pe Mihai, săruna de 5 lire. Uite mă, Mihai și cu Ian cu au derby în donații în pounds. Da.
Trying to just play behind the smoke, flash flashes on over. Cred că l-au auzit pe ăsta aici. Da, bă, gata, bă, gata. 2-1. Haide, Deco. Acasă. Hai, adică nu acasă. Hai, bă. Led by big performances from Ima and Acourt, who look to have confirmed themselves their second win here with the RMR. GG's, man. For one win, slow start, good resurgence. Hai, nu fă de In asta. the end, not enough when it Hai, comes Mihai, to fă un overtime. swing scurt. They figure it out in the end and do secure themselves that second victory. Let's go. The 1-1 matchup goes their way. 2-1 now in the RMR and one best of 3 away from the Aia major. zic, tat. It's not going to be easy, but they've put Aia themselves zic, in a bă, position to do it W. again. Yeah, this was a scrap. It was a little sloppy at times, but these are the sorts of games you have to grind through to win. These are the sorts of games that can make the difference between qualifying or not. And it's Gamer Legion who have the minerals this time round. You know, I think it's a really good sign for Gamer Legion. 1 minute have shown that they can come back against some of the best teams here. We saw it against Fnatic where they almost closed that one out. This time around, Gamer Legion, they show that they've got the guts that when it gets down to those tough moments, they have the individuals that can step up. They have the strategies as well to come through. And, you know, when you've got a incredibil, like ești Shui bun. who's so Bravo, băi, young Mihai, băi. and Mic, so mă, Mihai. new E mic, to e the mic, e scene, mic. to be Chiar e able to micuț. be Mă, going să against feriți. a Stai să vedem, team poate that's vine la interviu, chat. Premii. It's Nickelback Joacă and cu it's NaVi, Mint, nu se and you're știe, mă, cu managing cine to joacă. find ways to Că nu s-au outcall jucat them. That's meciuri azi. fantastic. Oh, că nu se știe dacă joacă cu NaVi. Nu se știe dacă joacă cu NaVi. Stați să vedem, facem calcul imediat să vedem dacă vine la interviu. Sau interviu doar înainte. N-are mă 1.30, are 1.50. Stați un pic, stați să vedem dacă vine Mihai la interviu, că el a dat ultimul interviu. Bravo, băi, 2-1, excelent. La mare bucat. Mai suferiți, bă, care 1.50, are 1.60, cred. 1.65 are, mă. It really comes down to just these small moments, these tight margins. 33 cu 25, regele Mihai, mă. You can definitely have a big difference, and I think Micuțul we've got to rege. give credit to Acourt for stepping up in overtime and Ima just consistent throughout. Vă arăt imediat și măsori cascara repede, da. E lengthy sau explozie, Mihai? E control, Mihai. E ăla, are body type-ul ăla bun, control. Are rating mai mare ca Alexei. Nu mai suferiți, bă, că e mic, că nu e mic. Micul prinț, adevărat. Bine, oare, mă? Bă, se face interviu după, mă, că eu de obicei ieșeam după meciuri. Nici nu știu, m-am uitat, era toate meciurile de anul ăsta. Se face interviu după sau nu se face? Joacă calificare la major, da. Toată ziua astăzi. Și mâine au meciul de calificare, astăzi au Sprout meci de eliminare. Nu se dă interviu după, nu? Yeah, once they got into overtime, you could kind of see the cohesion almost was lost. It almost looked like they briefly just lost their heads. Dar They 33 didn't de know kilo, what da. they were able to do. They were kind of just spreading out, going for fights 1-23 everywhere, rating până all acum at la the major, same da, mă, time, ce losing aveți? all of them. Deci It's nu e a interviu. shame because both teams were going so back and forth throughout, but it was just at that one moment. M-ar The fi să one moment comentez where în you 3 don't oricum. want to have it all fall apart is where it falls apart for them. Well, it falls apart for one win, but it came together for Gamer Legion, and a big part of that was Acourt. Here he is with his thoughts on the matchup. Curios ce zice Igor. Vreți să vă traduc sau? Înțelegeți engleză ca și mine? Yeah, it was definitely a hard match. They played a bit different than what we saw from the Azi că a fost un meci greu și că au jucat diferit față de cum s-au antrenat versus ei. And I think it worked out in the end, even though it got a bit close. Azi că a funcționat dacă a fost Yeah, I derby. suppose towards the end of that, it was the 3 rounds in a row on that CT side that took you guys to overtime. Was there that thought of your mind, that niggling thought, thinking, "Oh God, are we not going to be able to do this?" Or was you guys confident once you got that momentum going again? Honestly, I felt like we kind of lost hope a bit in the end, and then I think I pulled off a 1v2 in the end on B side. Exact ce ziceam, au zis că și-au pierdut un pic speranța după ce a luat runda aia 1-2 și că i-a motivat runda aia să vină înapoi. We kept the composure after the overtime and took the win. Și bine vorbesc daneziște engleză, am fac nervi. Who do you want to face tomorrow? Honestly, I have no idea who we can I-a or who we întrebat cannot face. So a zis că a întrebat cu cine vrea să joace mâine și a zis că nu știe cu cine ar putea să joace, pentru că nu știe cine să joace, dar încă nu se știe cu cine. I guess whoever we play is gonna do our best and see what happens. A zis că nu contează cu cine pică, o să își dea silința. Mamă, și traducere, zici că-s de la DigiSport. It can be difficult to figure it all out. Bun. Hai să ne mutăm un pic. Să vedem, hai să facem niște analize pe text. Niște analize pe text. Ce muzică să vă pun în chat? Vă pun un house ăsta happy, poate mai găsim niște melodii, da? Bun.
Fabula sau Champions League, nu mai îngăză gimnastică, nu mai suferiți, mă. Da, uite, 1.37 rating Mihai aici, nebun. Pare 1.20 rating, nu mai suferiți niște, mă, că e regele, ia uitați-vă. Uitați-vă și voi că evenimente ce are la JAXI Legion, e carry direct Mihai și evenimentul ăsta cât are, 1.23, frumos. În condițiile în care meciul trecut a jucat prost. A început prost meciul, că și-a revenit, avea 3-9 la un moment dat și-a revenit 15-16 beton și meciul ăsta, ce aveți? Primul meci a încercat să facă carry, dar n-a fost să fie, oricum a avut destul de rău Apex și acum i-a cărat acolo. Asta e Mihai pe care le știm cu toți. Că ia și gura lui. Bun. Hai să vedem chat cu cine ar putea să joace în funcție de Major, bă, ăla cum era. Major, ăsta. Deci. Bun. Hai să calculăm. Aici Mouse cred că e bat pe Falcons. Virtus Pro clar e bat pe Into the Breach. Aici au câștigat, au bătut bune pe Apex, ok. Fnatic cu Base zicem că bat Fnatic și aici la NaVi lăsăm un pic. OG cu clar bat OG, cred că e bat pe SO. Iar aici punem că bat Sprout. Cam așa ar trebui să fie, zic eu, până în punctul ăsta. Și aici la NaVi cu FaZe, deci dacă se întâmplă, dacă bat NaVi, joacă cu FaZe la 2-1. Dacă bat FaZe, joacă cu NaVi. Aici. Păi și nu se poate, mă, să pice cu bait, orice ar fi, nu există să pice cu bait dacă schimbă rezultatele. Uite, bă, dacă bat Viperio pe Virtus Pro. Sau dacă bat Falcons, uite, dacă bat Falcons, mamă, dacă bat Falcons pe mouse, e perfect. E groasă, mâncați și curata. Deci trebuie să bată mamă, trebuie să se întâmple surpriză, mă, chat. Ia, dacă bat bait pe Fnatic, Virtus Pro bat și ăștia bat. Dacă bat bait, nu contează. Da, nu contează ce se întâmplă la NaVi cu FaZe. Dacă bat bait, deci dacă bat Fnatic, mergem pe traseul cel mai ușor. Deci asta ar fi traseul cel mai ușor. Indiferent ce se întâmplă, trebuie să bată neapărat Viperio sau Sprout, mă, chat. Dacă nu bat Viperio sau ia, se schimbă ceva. Deci dacă bat Mouse, da, trebuie să bată și mă, nu? Ba nu. Deci dacă bat Falcons văd că dacă bat Falcons nu contează, joacă cu bait orice ar fi. Into the Breach, pardon, nu Viperio, scuze, Viperio joacă Sprout. Deci cumva cea trebuie să, orice ar fi, trebuie să bată Falcons pe mouse, mă. Ce aveți, ești nebun? Se schimbă, dacă bat Viperio iar se schimbă treaba. Da, nu știu ce să zic, e groasă un pic, trebuie să vedem în funcție de ce rezultate se mai întâmplă astăzi. Trebuie să vedem noi, că uite, și dacă, degeaba dacă se întâmplă, uite, zicem că se întâmplă, bat favoritele, da? Cine-s favorit? FaZe, teoretic, da? Așa, dacă bat, uite, vedeți? Dacă pierd Sprout, dacă bat toate favoritele și Sprout pierd, iar joacă JAXI Legion cu bait. Deci depinde foarte mult și de rezultate. Uite, zicem că bat de period, dar dacă bat, vezi? Adică, cumva, ca să fie cu toții fericiți, trebuie să bată Sprout și Falcons. Nu e bine. Și OG. Da. Astea ar fi rezultatele ideale, dar e complicată rău de tot treaba. Da, acum trebuie să câștige un best of 3. Bă, dar era situația pe Reddit mă pusă. Ca să înțelegeți ce mai bine sistemul ăsta, chat. CS2 is in the position to take over in hand 5. Time mix concurrent player, they make matchmaking actually good. Într-adevăr, dacă să facă matchmaking-ul bun pe CS2. Era pe Reddit, mă, uite. Uite, chat, deci, ca să înțelegeți mai bine sistemul ăsta de Major, că poate nu înțelegeți exact cum funcționează sistemul ăsta. Dar cred că mai bine descarc poza asta, mă, nu? Așa, bun, deci, chat. Hai să luăm poza asta, da? Astea au fost primele rezultate. Câștigătoarele au jucat între ele, toate astea care au câștigat au jucat între ele, da? Vedeți aici. După care pierzătoarele între ele. După care iar, astea care au câștigat aici au făcut 2-0, s-au dus aici. Astea care au pierdut s-au dus, astea 4 de aici care au pierdut, Virtus Pro, Falcons, One in Apex, s-au dus aici, da? În partea cealaltă, câștigătoarele Mouse, Bune, ITB, JAXI Legion s-au dus aici. Sprout, Viperio, SO s-a dus jos la 0-2, astea joacă între ele, este de eliminare, SO cu OG și Sprout cu Viperio. Dar echipele joacă, e simplu sistemul ăsta, joacă echipele care au același rezultat între ele. Și acum, astea două care câștigă de aici se duc la 1-2. După vin 4 echipe de aici, adică 6, iar joacă între ele. De aici iar 4 care câștigă se duc la 2-1. Astea două care câștigă se duc mai sus la calificare. Deci mai sunt și mâine meciuri.
Și vă zic de acum la ce oră joacă Mihai mâine, pentru că sunt programate deja meciurile. Stați așa un pic, te pup, Raud Cotârlă. Cotârlă, te pup Cotârlă, bine ai venit Cotârlă. Ia să vedem. Deci, la 12 prima fază, dar se joacă cu 1-2. Deci mâine la 12, dacă bat Sprout, joacă mâine la 12, cred. Sau? Ia să vedem. 2-1. 1-2. Nu se știe, poate să joace și la 13-45. Sper din tot sufletul mâine. Să-i pună separat. Dacă bat Sprout acum, că ar trebui să bată pe viperii ăștia, sper din tot sufletul să-i pună separat. Și să joace Sprout de la 12 și ăștia de la 15-45. Mă rog, de fapt ar putea să pună pe Mihai și la 19-30, văd eu aici. Da. Depinde. Există șansa să-i pună și la 19-30, vedem cum o să fie. Dar Europa văd că cam atât. Și în cazul în care nu bate mâine Mihai, dacă pică cu NaVi sau ceva, Doamne ferește, și nu bat sau așa, o să joace iar de la 12. Da, mai sunt meciuri, Sunt multe meciuri de văzut, chat. La 15, da, mă rog, de la 12 sau de la 3, mă, chat. De la 12 sau de la 3. Ia uite, Virtus Pro cu Into the Bridge. Eu luat Into the Bridge la Eco. Mai sferiți, ești nebun. Chat, avem o oră și jumătate, chiar mai puțin, că văd că deja a început ăsta ce e, pe streamul 2, e pe streamul mare. Falcons cu ăștia e pe... Deci, că se termină Falcons cu mouse. Hai să punem vot, să îmi ziceți ce vreți să facem acum. De 13 minute dau bani și tu în schimb, cum mă, nu fac giveaway în fiecare zi? De ce ești gocușar, ești nebun? Fac giveaway în fiecare zi, nu mai fi gocușar. Ce facem? Un opening la cineva. Mouse versus Falcons. V-am pus vot, chat. Bă, nu m-aș pune la VP, că joacă plictisitor. Mai degrabă Falcons cu mouse. Că joacă Kenny, joacă MBK, Misuta, Body versus mouse. Ne uităm la Falcons cu ăștia, pe Into the Bridge cu Virtus Pro ne facem nervi, ești nebun. Ne facem nervi aici, vă zic de acum. Sau vreți și VP? Mă, că stați mă, că pun alt vot, na. Ce vreți să facem? Opening la cineva. VP versus Virtus Pro versus Into the Bridge. Mouse versus Falcons. Kenny's NBK. Hai, chat. Să plece. Asta să vă arăt și cum urcați repede pe scară, da? Până votați, vă arăt repede cum urcați pe scară. Dacă bat Falcons, trebuie să mai bun pentru Game Legion la Falcons? Da, contează. V-am pus vot aici, mă, voi votați ce vreți să facem. Votați și voi, că sunteți 1700 de oameni, hai să fie măcar 1000 de voturi, ca să... Na. Ideea e că oricum la Falcons începem 4 minute meciul, deci e ok că până vă arăt eu să ne urcăm pe scară, ne uităm direct aici. Uite, bag stream-ul dacă vreți aici. Apărim și noi aici la top streameri. Uite mă cum suntem. Ce se întâmplă, mă, că am băgat stream-ul și n-apare, gata. Uite, suntem acolo sub CRL, care e francez, ești nebun. Poate ne batem cu francezii, chat. Stați așa un pic să vă arăt cum să vă urcați pe scară repede, da? Să nu uiți să scoți good knife-ul de pe Hellcase, da, corect. Bine, am putea să mai încercăm să mai scoatem și alte iteme de pe Hellcase. Sincer, nu știu dacă am pus ultimul giveaway în descriere, ăsta de $957. L-am pus ăsta, nu mai are 2 zile. Chat, aveți giveaway-ul ăla pe Hellcase acolo, nu uitați că dacă depozitați $5 cu codul meu, codul JAXI, vă dă 10% în plus, 70 de cenți la alogare și participați și la giveaway-ul ăla, că e ca un ticket așa și cu banii, adică aproape $6 și ceva, faceți ce vreți. Au plecat cutiile astea de pe buff. Bun, map de vertigo, că a zis că pe vertigo vreți să arăt. Hai. Mă știu dacă am config de warm-up, hă? Ați văzut jucătorii pro că se urcă repede pe scară și vă arăt acum cum urcați repede pe scară. 2 secunde, vă rog. Ce șanse crezi că are Sprout? Ne-și pune carambitul pe ei? E meci greu. Deci am dat volumul mai tare, doar ca să se audă scara, da, mai bine. Vezi, dacă urci așa, vedeți cum se aude? Există opțiunea să urcați așa. Ați înțeles? Vedeți, nu se aude. Și nici când cobori. Știi ce se face asta? Vă zic, vă explic. Ia uite. Față de... Sau față de... Mă rog, dacă sari... Se face pași.
Trebuie să iei fără săritura. Nu spamezi W, mă, uite. Ăsta e spamatul de W, uite. Te uiți în lateral. Te uiți în lateral ca să ai viteză și mai mare. Că dacă spamezi W nu e la fel de mare ca și cum ai face așa, uite. E viteză mai mare așa, vedeți? Trebuie să te uiți un pic în lateral și să apeși W și D. Sau mă rog, W și A. Vedeți? E o diferență mai mare. Că dacă apeși doar W, gen te urci așa, e lent cum ar veni. Dar dacă te puși din lateral, uite, W și A, de exemplu. Vezi? Și mă rog, testezi tu cât de mult îți permite până să... Uite, vezi? Din 3 mișcări de astea te-ai dus. Eu acum văd și eu cât de mult te duci, ești nebun? Vezi, dacă urci așa, nu merge, dar dacă... Ia uite. Din 3 de astea e dat direct. Da? Și la fel și la... Mă rog, la fel și la coborât. Chat, am fost la sală un pic, cer scuze, îmi tremură mâinile. La fel și la coborât. Dar mă rog, trebuie să încerci să nu faci pași. La urcat e mai ușor, la coborât trebuie să vii pe scară un pic și după care te cobori așa ușor. Da, deci WD sau WA și 3 bucăți de astea și te-ai urcat direct. La coborât e mai ușor. Bine, da, poți și la coborât să cobori, cred că fără să faci pași. Cumva, dacă vii de aici direct. Uite, vezi, cobori și pici în crouch dacă vrei. Da, știi cum e, când ai emoții, mai tremură mâna, e derby. Da. Uite, și m-ați întrebat de smoke-urile one way pe... Stai că mi-am pus tatuajul ăsta. Uite, o inimioară pentru toți cei care dau like aici. E 1400 de bărbați care au dat like. Bun, hai să vă arăt acum. Deci, smoke-ul ăsta, de exemplu, pe care l-au dat băieții ăștia aici, cred că ăsta e, a? Hai să dacă are one way și sus. Cred că l-au dat un pic mai diferit față de mine, că ăsta are one way doar jos. Am văzut că ei se uitau și peste smoke-ul de sus. Ba da, uite, merge și peste smoke-ul ăsta, dar foarte... nu prea vezi. Ba, nu prea vezi. Cred că l-au dat mai în... Cum am stat eu așa, aici, de m-am pus cu țeava asta aici, bami, cred că l-au dat mai aici, așa, ia. E bine. Nu. Da, mă rog, las. Ideea e că... Îmi fac un stack că smoke. Hai că-l dau normal, cum am dat atunci prima dată. Ideea e că la smoke-ul ăsta, stai să treacă celelalte smoke-uri. Ăsta, de exemplu, o să meargă și pe CS2, pentru că aici nu e vorba de one way sau ceva, e vorba că tu când vii de aici, uite cum vezi tu. Tu nu vezi, dar ți-e văd picioarele, e evident, vezi? Și ăla că stă acolo te omoară. Te vede înainte, aici nu e one way, adică ăsta cumva ar veni așa, funcționează fizica în general. Deci ăsta clar o să fie one way și pe CS2, o să se folosească smoke-ul ăsta. Te aliniezi aici cu astea și bam, probabil este și la line-up, dar ăsta mi se pare cel mai ușor. Bine, am văzut că ăștia fac cumva, îl dau să pice aici și au și peste one way cumva, nu știu exact care e faza. Uite, și eu am aici un pic, acum uite, vezi? A picat și la mine, bine, am și one way un pic peste. Vedeți? Deci e și de bun în smoke-ul ăsta, a zis că asta e meta, vii aici, dai smoke-urile astea în continuu, molo, flash, te bați, bam, bam, bam. Nu se mai folosește smoke-ul ăla pe care îl dai din prima. A început la Falcons, hai că mergem la Falcons, bine? Stați un pic că trebuie să schimb, cred că stream-ul, să iau link-ul nou, da? Scuze asta, ca să nu mai aveți luneta asta aici, bine? Bun, hai să ne uităm pe celălalt feed, că ăsta cred că e ea. Nu, asta e Into the Bridge cu... Dacă e bat Into the Bridge pe Virtus Pro nebunesc. Oh, ce surpriză! Lack of kit could be scary for Mouse as this round goes on. Chat, nu uitați că noi ținem cu Falcons pentru că ajută foarte mult traseul pe care îl pot avea Gamer Legion. Dacă bat Falcons, e perfect. Dar o să fie foarte greu aici, bun. Mouse tech pe top 10. Hai, Kenny. Pentru că ele de vedere nu sunt de protecție. Mai frumos era un opening, lasă-mă că avem timp să facem opening-uri. JDC is so good in pistol rounds. I see this guy popping off in pistols all the time.
And I love to see it because you don't always get him in the best spots in general, but in pistols, it's a bit more balanced. He gets to show us what he's capable of. Huge round there for Miles initially, because it did not look good for them, but this flash didn't quite blind all these players. And even though JDC was down in a tough spot, look at that, he had 2 bullets left. Yeah, no wonder Frozen's high. That was insane. What a play from JDC. But I love the round from Falcons, like just the way they went about it. The taking the space slowly, got the full execute coming on through, and then that advanced positioning. Ooh, force buy for Falcons straight towards B. They've got rifles here. They've even got an AK for Kenny. Oh, but they've lost a player early. Frozen swinging with confidence. That's good info. That's a great flash. Exertion, not able to get much though. Sorry. Pretty good for Falcons here on the Trebuie să ascult un Yeah, voice. MK was ahead of it, and so it just does not work out, unfortunately. Now it's a 3-on-3, and this one favors Falcons with that utility, getting space onto the site. Dexter has managed to come on Deci over, ce joacă dropping that Chinis forward acum e smoke, cât mai slabe? slow things down Bă. for a moment. In fact, he wants to get ahead of this. Vreți adevărul sau? Behind him, and he swings on out, gets that first fight. The trade is immediate, but there's Frozen swinging on through. Vreți adevărul sau vreți să... 1v2. Nade at the ready. Doesn't do Sau vreți să anything to help him. păstrăm în continuare imaginea lui Chinis? But Frozen takes him down, and so Miles hold Nu on to știu dacă that cred că mai strong slabe că să ajute francezii, bă. Got a little scary there for a Vreți moment. adevărul The sau force ce? buy back from the Ana, Chiefs, nu and mai e obviously așa they bun killed nici, 4 mă, out of lol. 5 players, got the bomb plant, and Nu were mai e able to așa bun. actually do quite a lot of work there. Unul la mână. Chinis n-a fost niciodată hardworking. There we go. That's me, baby. Yeah, MK was ahead of it. Lol, ce s-a întâmplat, mă? Thanks for the recap. No worries. I feel like we got to Oh, say my nice God. stuff to Miles though. Put Scoate under a votul, bit of scoate imediat, pressure da. early in this one. Even in these rounds where they're losing the sites, they're able to. O să vă arăt stay on statistici top. de astea dacă nu mă cred. Da, nu mai, pana mea nu mai făcea față la tierul 1. Ca un concurs bun, 7 proaste, că nu e hardworking. N-am fost niciodată hardworking și acum toată lumea trebuie să fie hardworking. Să bage demo-uri, să găsească de-astea. Uitați-l pe Monesi, de exemplu. Nu s-a mai jucat, a rămas streamer la ea 1 an de zile și acum, cred, eu sunt 100% convins că aș putea să bag până am fost să pariez. Deci pot să pariez, repet, pot să pariez că ăsta e ultimul concurs la care se joace Chinis. Nici măcar nu fac Caterinca. Deci sunt 100% convins că e ultimul concurs la care se joace. Dacă nu, cumva se apucă de CS2, dar mi-e greu să cred. Pentru că, cum îi zice, trebuie să învețe tot jocul de la zero. Nu mai are motivație. Plus că el oricum financiar n-a avut niciodată nevoie să se joace. Adică nu s-a jucat jocul ăsta pentru bani. Asta e ultimul concurs doar pentru că l-a făcut în Paris. De-aia se joacă la el. Și na, cum și-au făcut și Imperial Last Dance pentru Brazilia, dar văd că Imperial au mai rămas împreună. Aparent n-a fost doar un proiect așa atât de short, nu? Că au găsit echipa aia, na. Dar eu nu cred că se mai joace după Avengers ăsta. Și el a zis că joacă doar pentru că e majorul la casă. Da, ia să zic că echipa asta e făcută doar pentru major, adică dacă nu se califică acum, nu știu dacă o să mai joace, să fie onest. Nu e vorba de asta, nu e vorba de contract și de astea de bani social, nu interesează. Făceam mai mulți bani ca streamer oricând. Despre ce vorbim? Oh, wow. Mamă, uite, ne-ai dat 200 de mii. Crazy. They are going to try and contest for ramp. Da, mai diferența mare de oricând. Uite, nade-uri. Coșează omul ăsta, cred că am coșează Falcons. E groasă un pic, s-ar putea să dea cu NaVi Gamer Legion. Now he starts to accelerate, taking space, spots out Dexter on the site, under pressure now, so many rifles trained in on his position. MBK finds it, fără nimic și surprind pe ăștia, and look how low HP Masuda is. There's nothing to deny, nothing comes on through, it's too late. He is going to be tickled down, Exertion able to find him, good damage on the Python as well. 3-on-3, MBK though, actually it's Python's Flames to get it done. Flash ready for JDC, they'll try and move in. Nu, toți trei nu sunt în aceeași echipă, nu. Nu, e la Game Legion abia a câștigat cu one win și Xelo și Lau o să joace după meciul ăsta o să joace, că se termină aici începe. Yeah, that's a great response from Falcons. After they took all that initial chip damage, right? The HE coming on through, hitting literally everybody. The second one actually taking down a player. Masuda is limping into that round, but Body just charges on in, gets that opener, and then they don't pause. They push through. Dexter was just there with the MP9, and he just gets pinned in, can't do anything. And I think Frozen was just completely clueless. Zic pulс 1000 la acolo, zic, și la care mi-ai scris că fără emoții. Și a început să râdă. Fără emoții, ești de bun.
I think that's kind of what allowed Falcons to have that pace towards the site. It's not quite ready for that fast play towards A on this occasion. And now tuici does have that AWP. Dexter only an MP9. Oh, it's 99 damage. Ah, that kind of sucks. You wish you had the rifle there. And even the HE at the through in case the Titan was falling back doesn't connect. Maybe just bounce it off the wall. I mean, it only had to be in at the tiniest of radius to do the damage. tuici, oh, what a flick! Completely caught off guard. I don't even know if he even saw body Zic, pomeni aici că fără emoții ești bun. Hai că fără emoții. Trebuie să ar putea face un cor din Mihai la Oxelo și ați jucători organizați pe Game sau Sprout. Bă, nu mai știu dacă a fost în discuție chestia asta. Bă, nu știu, pana mea, bă, ideea e că în punctul ăsta noi trebuie să facem un punct în care să avem 4 jucători acum, cu un stand afară. Că Blitz momentan are echipă, da? Noi trebuie să avem, de fapt, da, joacă la Reta Scook. Noi trebuie să avem jucători în top 30, top 40, 4, 5, 6, 7 ca să se poată vorbi de o echipă, știi? Momentan trebuie să învețe toți să crească și să rămână toți acolo în circuit. Uite, se lua început greu la Sprout. La Extatic a jucat mult mai bine. Acum la Major, la RMR a jucat bine ambele meciuri. Dacă o să continue tot așa, o să fie bine, îți dai seama. Dacă joacă bine toate meciurile astea, poate să mai primească vreo șansă echipa. Python now with a single point of health has to find 2 players to get this round walking on through, and JDC swings from elevator. Blastul majorul mare în Paris. Astea, calificările astea acum de la RMR, care a fost un minor cum ar veni, se joacă în Copenhaga. Regali momentan are echipă, de-aia nu l-am menționat acum, pentru că și el a fost top 30, nu? Copenhagen Flames acolo, aproape de top 20. Avem 4 acolo, asta zic, adică ei, de fapt l-am menționat, mă, că am zis că avem 4. Băieții ăștia 3 care joacă la RMR, plus Regali, care și l-aș putea să califice, dar nu știu, s-a întâmplat la major acolo. Tomaș Pressure, am vorbit cu el, așa că cam așa vibe. Dar da, uite, și Mihai zicea că s-a uitat și el la fel, zic. Le trebuie un upset ca să joace cu bait. Bă, Mihai, dacă jucați iar cu bait și bateți și vă duceți la major să le faceți statuie la bait, știi, aici nu sunt oamenii voștri, jur. Deci dacă joacă iar cu bait și se duc la major, o să fiu fan bait toată viața mea, jur. Sound și sound, corect. Uite, și Volt acolo, dar bine, Into the Bridge nu prea stă așa top 40, poate să ajungă dacă se califică. Da, uite că sunt acolo, adică sunt jucători, avem, dacă stai să te gândești, sunt 4, 5, 6, 7 jucători acolo, aproape, știi? Și, na, nu se știe niciodată cum vor sta locurile, cum vor arăta locurile și așa, da? Să vedem. Poate nu se facă vreo super echipă, dar măcar un cor de români, știi? Adică la modul să ai cor super puternic. Mersi frumos, Iani și bă Cosmin de follow up. Deci, bă, trebuie să fim fan Falcons meciul ăsta, pentru că dacă bat Falcons, e perfect pentru... Bă, dar nici nu m-am uitat, mă, ce ne-am uitat doar cu cine joacă Game Legion, dacă Sprout, dacă bat cu cine joacă la 1-2. Dexter has to deliver. Ce de Mihai. Python, regele Python, Sharply, băi. Regele Python. Bă, bait au ca bine best of 1, așa au făcut și la majorul trecut. La best of 3 sau cam... Dar, na, cine știe. Regale momentan are puțin să găsească echipă, pentru că toată lumea e antrenată în circuitul ăsta de RMR. Sunt foarte puține echipe bune care nu sunt la RMR și atunci da. E greu să primească ofertă. După RMR o să vină player break-ul în vară și atunci o să, cel mai probabil, o să știm în august cam cum o să arate echipele cu români. Că na, se merge un pic cam ca la lor pe jumătăți de sezoane din ce văd eu aici, per total. Bine, nu se fac atât de multe schimbări, dar o să fie multe schimbări în off-season. Mai ales că, na, toată lumea ar putea să se refacă multe echipe de la 0 pentru că o să înceapă CS2-ul, dar acum cel mai bine ar fi să rămână majoritate. Sprout cu one win la 1-2 dacă câștigă cu one win? Ba nu mi-am jucat cu one win aia, nu mai știu, parcă i-au și bătut odată, nu? Adică tipizat ochelarii, Pepito. Te bate Virtus Pro. Mamă, uite ce coară Python ăsta aici, de bun. Vezi că eu la like o să face 4-4 aici, e bine. Haide, Falcons. Everyone is here at the moment, and they are starting to fall one by one. tuici gets one with the Desert Eagle. Now, two of these players are după meciul ăsta începe Sprout best of 3, da? Do not forget that.
Ce crezi? Cypher 13 cu 4. A luat foc de ieri, mă, ce ai? E concursul lui. E concursul lui Cypher. Not going to be witnessed. But yeah, you're right. Python, really fantastic. You can see why they brought him into the squad, why they've kept him as part of this French team, which is full of legends, full of players that have played at the top level. Python coming on through as kind of a younger talent. Da, sunt ochelari de protecție pentru calculator, nu sunt de vedere. I-am testat o săptămână înainte să-mi propună cei de la Gunnar parteneriatul, adică nu i-am luat highlights, ochelari și așa, că dacă nu era util, nu mă... Era mai folosit oricum. Acum vreo 4-5 ani, când mă jucam și după munceam, erau 2-3 perechi lăsate, bine, nu erau 2-3 perechi lăsate la Nexus și îi foloseam pe aia la meci, dar îi foloseam o oră, două. Dar chiar te ajută să mă abăsați cu atât de repede. Se irită rău de tot lumina albastră. Ok, mă rog, trebuie să faci și research. Eu m-am uitat și la research înainte, pe lângă testele pe care le-am făcut, că am testat cam o săptămână și așa, m-am și uitat să văd ce zice lumea despre ei, că știi cum e, poate să zică pe site că te ajută și că nu te ajută și că d-alea și că d-alea, dar m-am uitat la ce au zis și doctor și chestii și ok, super ok. Wow, Falcons working their way into this matchup. Nu știu ce schimbări o să fie după top 20. Probabil schimbări majore o să fie după primul major, când o să vadă lumea cine joacă bine și cine joacă prost. Dar, bă, reculul mare parte e la fel, doar meta o să se schimbe, adică echipele cumva, adică cine trage bine acum o să tragă bine și pe CS2, știi? Depinde foarte mult de meta. Falcons, mă, regi. Ne are torzi la banda AVP, cred că au și 2900, cred, sau... Da, mă, 2400, 2900, n-apare undeva bonusul, n-apare. Să mai cupriți echipa și știu, da. Eu am purtat cam o lună, dar observam că la serial sau altceva cu lumina albastră mă durea capul rău de tot fără ei. Păi, lumina albastră chiar te deranjează, mă, bro, chiar e deranjantă lumina albastră. Adică chiar te ajută să te protejezi. Adică, repet, am făcut aseară poze, v-am pus poze pe Instagram cum arătau ochii după 10 ore de stream. N-am avut niciodată ochii așa de curați după 10 ore de stream. So he's really got a lot of freedom on this team to be the main man. Yeah, I think having exertion alongside him, right, is a big part of that because he's a player that's not afraid to like. Sparat are la 8, era un pic aseară, dar o nouă zi. O nouă zi, o nouă șansă, nu? Nu au nimic de pierdut acum. I don't know if Falcons get that AWP back, you know. The AWP was dropped initially. They might have to rebuy that, depending on how close the players were. Yeah, definitely exertion being a... Nu, n-avea atât de dificil. Deci e ultimul major din istorie, cred. E ultimul major cu CSGO. După nu o să mai existe CSGO, o să fie major cu CS2, care o să fie abia la anul. Da, există, repet, opțiune de Nightlight și în Windows. Știu, mi-ați spus chestia asta, doar că eu v-am explicat că n-am lumina albastră doar de la PC-uri. Am lumina albastră de la 3 lumini care bat pe mine, în momentul de față. Dintre care una e atât de mare. Atât de mare lumina. E mai mare, deci e imensă lumina aia. Am multă lumină care bate spre mine, nu doar PC-urile. Plus că profilul ăla nu e chiar ideal pentru mine, că mă interesează să văd și cum se vede pe stream culorile și așa. Când fac setări de lumină sau ceva, trebuie să scot tot timpul profilul ăla, să-l pun înapoi și așa. E, teoretic, dacă aș activa profilul ăla, de fapt, dacă aș activa profilul ăla, cred că așa ați vedea și voi cu profilul ăla, nu? Acum realizez. Mă, Regi, Falcons, știți că-i bat Falcons pe mouse, let's go. Trebuie să dea chinei drumul la brațele, trec cu 6. Se înlocuiește CSGO cu CS2? Am făcut un clip la ovaraj de 17 minute, poți să te uiți la el, că am explicat totul despre jocul ăla. Nu vreau să intru în discuțiile despre CS2, că sunt interminabile. Am făcut clipuri speciale în care am explicat pas cu pas, că nu se pierd skin-urile, că s-a dat drumul la un beta limitat. Exact tot ce spun de vreo 6 luni de zile, de când mă acuzați că fac clickbait. Și mă rog, n-am mai zis nimeni nimic după ce s-a anunțat jocul, că ce crezi? Chiar era adevărat tot ce ziceam. Vorbeam mai iurea. But he brings it back to even numbers. Se o să dispară de tot. Probabil o să rămână o opțiune, dar probabil o să rămână o opțiune în care te poți juca, dar nu o să mai existe suport, adică
Nu o să rămână un joc separat din punctul meu de vedere, o să rămână... O să fie CS2 unde nu o să folosești itemele și totul, practic o să se facă direct tranziție. Nu o să mai apară în Steam Counter-Strike Global Offensive, o să apară Counter-Strike 2 și atunci... Nu știu dacă o să rămână probabil opțiune de beta, să intri să te uiți pe demo-uri mai vechi sau de-astea, să zic. Make some space away from Falcons, who have been edging their way back into this one. On the other stream, Hawker, we've got a bit of an interesting game. E problemă la Ovraș pentru toți cei care lucrează mult. Am explicat cum funcționează CS2 și pe TikTok. Are un minut. Dar chiar sunt atât de multe de vorbit încât dacă mă apuc acum, vorbesc tot meciul ăsta de CS2. Și de-aia zic că chiar ar fi ideal să te uiți la clipul ăla, că când ai timp, nu zic, are 24 de ore pe zi. Poți să te uiți la clipul ăla să vezi tot ce înseamnă CS2 dacă chiar te interesează atât de mult, că... Pe scurt, nu o să mai existe CSGO, probabil o să rămână o extensie. Pe lung, nu se mai termină discuția dacă ne apucăm să vorbim. S-au adunat oricum multe lucruri pe care nu le-am zis despre CS2 ce o să urmeze pentru joc, pentru că au găsit iar leakerii toate lucrurile care o să urmeze și multe chestii, doar că fiind major acum n-are sens să ne focusăm pe CS2, încă au foarte puțini jucători. Jocul... Regi Falcons, am o misută, am o tier 1 vibes. Body-luri, Kiro, băi. Efectiv nu-i dea multe de făcut. Ți-am dat timp pentru acasă, Lovoraș, ce vrei. Te pup, Adrian, cu jucare. Mersi frumos de 10 la Sărona. Bine, nu mai zic că vedea TikTok-ul la 2 minute dacă nu punea întrebările până acum. Bă, repede, nu mă deranjează că pune întrebările. I-am explicat pe scurt, i-am răspuns la întrebare la oraș, doar că e un clip mult mai lung și mult mai amplu pe care ar putea să-l urmărească ca să afle toate întrebările astea. Că după dacă intru în subiectul ăsta o să apară 7000 de întrebări, nu mai înțeleg nimic din meciul ăsta. Mai ales că o lună de zile mai despre asta am vorbit. Into the bridge forță, ce mai bat pe ăștia sau ce? O să păcit și nu cred că-i bat pe ăștia. Cred că trolați. Ce faci, doamne, Into the bridge 10-4 cu Virtus Pro? Cypher 15 cu 7. E meme player, mă, ăsta, gata. E meme player, gata, m-am convins. No, e meme player. E meme player, Cypher, gata, m-am convins. Ce să mai faci? Meme player direct, ești nebun. Ieri nu mai încetat, nu mai Vertigo? Bă, cât o să fie best of 1, cam asta să fie deciderele. Mai vezi un... Ce să mai joacă? Se joacă un Miraj? Cam astea sunt. Dar când o să vină cu picuri, o să se joace, adică de mâine când încep best of 3, asta e ultima serie de best of 1. După care toate meciurile devin ori de eliminare, ori de calificare și atunci o să fie toate best of 3, începând cu următoarea serie de meciuri. Și atunci nu o să mai există doar hărțile astea, vă dați seama. Să existe Ancient Vertigo și încă una. At least have some utility, so smokes could go up in theory to help gain access to the bomb site. Ideea e că, pana mea, nici Ancient nu se juca atât de mult când a apărut prima dată ca decider. Și acum nici Anubisul nu i-a aruncat așa la risc. Și majoritatea preferă să baneze hărțile pe care nu sunt full stăpâni încă. Falcons now taking the lead, 6-5 here on Vertigo on the T side. It was a nice start from Torchi, found the one kill he needed to kind of put things into a bit of chaos, but there just wasn't anything around that AK to work with. O să bage capsule, se bage tot pentru majorul ăsta. Dar momentan nu știm toate echipele calificate. O să se califice cam câte 20 de echipe din Europa, nu? 18 echipe se califică din Europa. 18 din Europa și restul vin din alte regiuni. Deci momentan trebuie să sperăm că vor fi și românii noștri din astea 18 echipe. Eu zic o echipă o să avem 100%, zic eu. Acum să sperăm că și a doua. Trebuie să aibă și un pic noroc la traseu Sprout din punctul ăsta, pentru că dacă dau de o echipă de asta bună cumva la un 2-2 o să fie dificil, dar eu zic că se poate. Și cu Manuin și cu Viperio, dacă câștigă favoritele, ar trebui să fie meciuri. Să se meargă pe 2-2. I love that angle. So annoying to clear when he's behind the stairs like that. But it is some excellent information for Mouse.
Exertion playing behind sandbags. Ooh, he's been spotted, but the flash comes back. That's something that Mals oftentimes have effective, is those flashes on ramp, and the lurk from Masuta completely caught off guard by that position from JDC. Python might start to realize să-l omor pe semințe, să moară Jana într-o zi. Ați auzit aici pe live. M-a recomandat la o firmă de asta de face curățenie acasă, mă sună o fată în fiecare zi și nici nu mă întreabă, vreți? Mă întreabă, la ce oră să veniți să vă facem o curățare gratuită? Zic, nu vreau. Nu înțelege, nu înțelege. Zic, poți să mai revin cu telefon? Dacă dai și tu cu ceva să te refuz în fiecare zi? Tata, e gratuit, zic, nu sunt interesat. Fiecare zi, ești bun. Da, poricele, aia e firma, da. Fiecare zi, ești bun. Fiecare zi când mă trezesc, apel. Vreți o curățare gratuită? A fost recomandat de Valentin Bodea, zic. Nu știu cum să vă zic, că am curățat canapeaua acum 3 luni în ultima oară. Zic, tata, se mai pune praf pe aia în 3 luni, zic. Tata, cât praf se pune în 3 luni de zile încât să... Și nu e ca și cum vin, îți țin un workshop de la te convinc să am o Python Regi Falcons. There to refrag immediately. Falcons find the way into that round. They are playing lights out right now. Pretty much every rifler has had a round where they've had big impact. Rozan ăsta îmi pleacă de la mouse, e de 10 ani la mouse, nu, e de vreo 3 ani la mouse, mă. La 16 ani încă juca în Cehia pe acolo. Vă zic imediat. Frozen. Unde ești, mă, Frozen, mă? And that one actually, you know, in the mid round kind of looked a little scary for Falcons. You know, we've been seeing them once they find these openers capitalize immediately. Are rating bun, bine, doar 24 Hz, dar are un 21 bun. And they start to get picked apart one by one. Mouse found the information in towards mid. JDC gets the lurking kill onto Masuta. Then you go, Kenny S falls down to exertion at sandbag. Suddenly it's a 2-on-4, but MBK, I mean, you can't account for shots like that. I do think Miles will want that round back. The way that tuici goes for that second peak. Bă, nu e așa, e de vreo... Pana mea în 2019, dar nu-mi dau seama. Nu, la 2019 la sfârșit a intrat în chat, are 3 evenimente, 4 în 2019, la mouse. Deci mă gândesc că 2020 full, 2021, 2022 full, vreo 3 ani jumate are la mouse, 3 ani jumate așa, da. Cât ai zis că are? 4 ani? Erai super aproape. 6 out of the last 7 rounds have gone to Falcons. And it's the important ones, right? It's the gun rounds. That's where they've been struggling here. After a good start, Exertion is going to get one for free here. Chances of 2 always very low. Oh no, his body snuck in. This boost is about to be completely unraveled, although they actually dismantle it as body swings on through, and he's spotted, so small crisis averted. However, there's another one over on the side as JDC is playing around smokes. Utility absolutely barraging him. Body eventually did find that kill over towards A. Mamă, dar vezi care chef MBK, 16 cu 7, a jucat bine și cu Sprout. Cutiile suvenir nu mai pică pe stream de vreo 3 ani de zile, cred. Chiar mai mult, poate. He did a lot of damage there, but no kill. So AK recovered. I don't know if Miles will trebuie să-ți iei pasul și dacă ți iei pasul But a couple of AKs, you take that. Just hold him. It's pretty nice. Frozen doesn't have a lot of money in this JDC, so pasul ăla o să faci pichem și fuțe de unimeri și la pichem primești niște token și token-ii aia e suvenir. They're about to win out the half already, 8-5. E bine, mă, ce ai, e bine rău. Ăștia salvează, e bine, e bine. Iar un 9-6 ar fi lux cu pistoale, ar putea să-i bată. Ar conta mult dacă îi bat Falcons, cred. Ar pica cu bait. Cu siguranță își doresc să pice cu bait. Bine, sincer, îmi doresc să joace cu orice îi bat. And the AK dropped on the floor. tuici seems like he might be safe. Honestly, the Falcons players has been the most impressive thing for me. I feel like so often for this Falcons team, you might get 1 or 2 players showing up to a good level, but honestly, it really has been every rifler. And then Kenny's just sitting there saying, okay,
My riflers are winning the rounds. Dar a fost un jucător senzațional la începutul And I mean, jocului. that's fair. I mean, it's Vertigo, right? It's just not a big AWPing map, and he's not been needed. But it's where the post plants come in. That's where he kind of be the key Kenny player, ultima oară right? când a jucat bine, cu adevărat bine, a fost în 2017. That's when the riflers are shining, and they're just doing their job perfectly. Yeah, when you're AWPing T-side Vertigo, you kind of have to have the fights come to you to go for the openers. The double stack so good. Asta e HLTV 10 ani, că se joacă 10 ani pe HLTV, cred, da? Da, în 2017, ultima oară când a luat locul 7 în lume. 2017, a mai fost top 20. Finally, Exertion brings it back. And after all the chaos settles, it's a 3-on-3. Oh, what's going on the A side though? Body has walked all the way through. He's going to find Frozen back turned. This kill is free, and now chaos is going to be caused for Mouse. Exertion on B. Torshi is unaccounted for. Where are they going to split onto? Looks like Exertion's one under pressure. Bravo, băi, Body, băi. Excelent, ce bine joacă Body. Deci crezi că în prank, cum ce am spus, nu e un jucător muncitor și s-a schimbat metaul. Dacă nu e un jucător muncitor, nu. E greu să rămâi relevant. Trebuie să cauți tot timpul chestii noi care să surprinzi. Și să te și joci foarte mult, da. But Body's had impact. Python's had impact. Masuta doesn't have as many kills. Bă, joacă bine Falcons, dar să nu uităm faptul că e cam decided de asta. Deci nu e cam gata, nu e gata meciul, vă zic de acum. Eu îmi doresc să succes Falcons, că să semne că cel mai probabil o să joace cu Falcons on fire. And Mouse is by, not good into the last round of the half. Hai să vedem. Mamă, mare raj, hai mă, 10-5, mă. Hai. Mamă, cât de meci a dat. And he doesn't get the chance to connect his AWP. Să nu știu că e site-ul pe liber. Going to be grouping out with his teammates. They've just been completely thrown into the mix here. 3 of them in mid. Rather than reinforcing this B site that Masuda has found his home in, and the rest of Falcons hai mă, că au dat behind pe site, e clar că nu sunt aici, nu? Good space taken back by Miles with that flash. Exertion gets to a strong angle. And not volleying this right now, and so he peeks into them. Smoke plop down, 2 players on the site. This looks much better for Mouse. Yeah, look at that double molly coming over. A bit of chaos caused by Exertion. And Frozen in the back lines has found the timing, gets Kenny F. Now he can fall on back, even the flames coming on through. Body has no HP. Python about to maybe dodge his way, just about avoids it. But it has to be Python here. Care să fie surpriza acestui rumor, echipă bună, care știu la nici la ce sincer. Python's the enabler. Bă, mă auzi, ăștia ar putea să facă surpriza. Dacă bat acum Falcons la 1-2, nu știu ce să zic. Pana mea, și Virtus Pro fac 1-2, adică la modul, gândiți-vă că dacă pică Virtus Pro cu mouse, e surpriză mare rău de tot. Mă rog, aparent își revin Virtus Pro, să ne calmăm un pic, e 10-7, se face 10-8. S-ar putea să se întoarcă Virtus Pro, că sunt tryharder rău de tot. Nu știu că era 8-3, nu, nu. De protecție. 10 seconds left, comes on through, spots out the first. Has to get past the orb of Body, who's locked in on the angle. Python is just playing around default, and Frozen looking desperately for the fight. Can't find it. Python finds him, and it's a 10-5 half for Falcons. Titan Holo pe M4 de 1 euro. Probabil au fost puse la început, mă, cine știe. Bine, deci dacă au fost puse la început, nu cred că ar avea sens să fie M4 1 euro. Ochelare, tu vă arăt după modelul, mă, dacă așteptați să termine meciul, vă arăt după modelul exact. Aveți link în descriere, îi găsiți la secțiunea natural. Dar poate vă plac și alte siluete de la gaming sau de la computer. Premii sunt de la secțiunea natural. Cum e forma asta? Ai sticăre cu jucătorul, mă? Da, am cu email și cu laud, am sticăre normale. Pare rău că n-am luat gold alea, că au explodat. Prost rău de tot, trebuia să iau gold, aia e. Mersi frumos pentru 1600 de like-uri, dacă vreți să fiți de treabă, să dați în continuare un like, că tu aia ar fi tank. Ne ducem spre 2000 de like-uri, ar fi tank. Uite, crezi like-uri aici, vedeți, 1696, 1686, am pus like-urile peste tot. Se poate da comandă și cu dioptrii, sunt alea de gaming și de PC, au plus 0.2, adică te ajută să, sau minus, nu, plus 0.2 cred.
te ajută să vezi un pic mai aproape. E ca un fel de, zic, zoom așa mic. Dar dacă ai dioptrie, cred că poți să-ți comanzi niște chestii pe care să le pui peste ochelari. Niște rame pe care poți să le pui peste ochelari. Știi că Falcons, Doamne ajută. Și dacă s-a trezit Alexandru, sincer, că se simțea cam roșii, cred că doarme acum. E un pic fomică, dar o aștept. Bă, chat, am văzut că m-ați întrebat că 100% știți, că voi știți, sunteți informați cu toate astea. M-ați întrebat de arestările de pe TikTok, că l-au arestat pe băiatul la Palin, pe live. Care a fost faza sau ce s-a întâmplat? Că eu n-am stat să urmăresc, doar mi-a apărut clipul ăla, l-au trimis băieții mei pe grup. Mă, și cred că Tibi sau Livi, nu știu ce l-a trimis. Și vreau să știu și eu dacă așa ca idee. De ce vrei să câștige Falcons? Pentru că îi ajută pe Gamer Legion mai departe. Îi ajută pe Gamer Legion mai departe. Contează mult dacă știu eu. Tulburarea liniștii publice. Că a aruncat televizorul pe geam. Nu pot să cred, mă, pe și cum te arestează, că ce? Bine pentru el, dacă nu-i face nimic, e bun. Și nu-l bate și alea, e mai mult content, îți dai seama. L-au încărcat că a fost gogoșiar și a amenințat vecinii și era bombardier. Well, we weren't sure what to expect from Falcons into this one, but their form is looking fantastic up against Mouse. Mouse hanging in there, but right now it feels like Falcons are in full control. In all honesty. Yeah, I mean, essentially 9 rounds in a row there was Bă, one sincer, that broke that streak eu nu along înțeleg the way, but this has just TikTokerii been ăștia a care, one-way am înțeles, la 1 milion de puncte, orice TikToker face 5.000 de dolari, da? Deci, uite, dau un exemplu, Robert Ionescu acum are 3 milioane săptămâna asta și face vreo 15.000 săptămâna asta, da? Luna asta, săptămâna asta, pardon. Majoritatea ăstora mari fac cam 1 milion de puncte așa pe săptămână, da? Adică vreo 5.000 pe săptămână. Ce înseamnă 5.000 pe săptămână? Înseamnă 20.000 pe lună. La 20.000 pe lună ți-e, mă, o chirie, mă, la o casă să faci ce vrei, să nu te deranjeze nimeni, să riști, să nu riști să te ia poliția. Zic și eu, nu știu. Or maybe even to flush out a position like sandbags if they need to retake. Mouse desperately needing this second half pistol. The first one was so close. JDC was able to clutch it. Ce, mă, John Kina? Cine te-a supărat frățelul meu de jur aici? E supărat pe viață că e venit să jur pe live. Smokes come on through and oh, there comes the HEs from the T's. Strike down body. Bomb is planted as well. There is a kit on MPK to work with, but all those HEs have been deployed. Just the smokes now. The first one comes on through. A second can follow up, but Mouse is standing strong. They want to fight this. They've got the man advantage, and they want to press it. Looking for these fights. A flash on over blinds everybody on the CT side. Exertion chiming in. JDC gets one as well, and follows up with a follow-up kill. Oh, 3 for JDC. The pistol god continues. He's so good at the pistols, man. Great to see from JDC shining through when Mouse need him. And I do like the setup of Mouse had there because Falcons had a couple of smokes to attempt this retake, but Frozen was actually just sat on the bomb with his knife out briefly because he figures, okay, listen, if they get on the bomb at any point, it's going to be hard to stand through with the Glocks, so let's just have a player here ready to see if it's a fake or not. John Kina. Și am zis Sprout, pana mea. Meci cu meci. Au favoriți azi cu Viperio. Acum să vedem. Legos și Sprut. Bravo, Mihai, bă. Excelent, excelent, excelent. Mamă, m-ai făcut să conduc cu 90 la oră pe străduțe să prind meciul. Dar bine că a fost un pic de delay, am ajuns la cât? La 5-1, 6-1. N-am ratat, am ratat 6 runde și a fost lejer. N-am avut emoții oricum, eram tot, știam că se dă. Mai că știam dacă este, mă, lejer era. Un force buy, aștepta spre nereușit. Nice follow-up as well. This was the force buy from Falcons. I know it hasn't looked like it, but they had armor here, they had upgraded pistols, they had a bit of utility, and almost all of it is now gone.
cum se joacă la aceste turnee, sunt calificări pentru cel mai mare turneu al anului, care anul ăsta o să fie unul singur și o să fie și ultimul pe versiunea asta de joc. Și este un sistem suis care se mai practică și la FIFA și am înțeles că o să fie și la anul în Champions League, în care echipele joacă până la 3 victorii sau 3 înfrângeri. La 3 victorii ești calificat, la 3 înfrângeri ești descalificat. Mă rog, aici mai este o extra regulă că echipele care termină, cred că 9-12, mai intră într-un fel de bracket, e mai o chestie, că se califică câte 9, practic, din fiecare grupă. Deci, practic, doar alea de la 0-3 sunt eliminate de tot, restul mai au o șansă, parcă. Nu mă, Mihai? Dacă termin 1-3, mai ai o șansă la last chance sau cum vine? I love the massive grin on Dex's face down on the bottom as well when you see all the, on the HUD. Dar nu sunt 2 chestii aici, sunt 3, cred. Sau cel puțin pe mainstream erau 3, nu știu. La 2-3? Deci 2-3, nu? A, deci orice ar fi Mihai, mai ai o șansă în cazul în care... Dar n-ai nicio șansă, că bat aici Falcon și joci pe ei. Păi cum, că erau multe echipe acolo? Sau sunt eu prost și nu reușit să calculez cum trebuie? A, de fapt, da, ai dreptate că sunt... Câte echipe termină 2-3? Da, stai mă, câte echipe termină 2-3? Nu înțeleg. Se păreau că erau mai multe sloturi acolo, mă. 3 șanse din prima, Mihai, fără emoții. Sau mă rog, poate să fie și din a treia și jumătate, și cu emoții, dar să fie. Știi cum e. Hai să nu fim... Astea mă, acum pe Clutăvu, că am văzut că erau 6 echipe la... Ia stai așa un pic. Bă, Mihai, mă, nu cred că e așa, poate este o prostă, un pic. Hai că i-au întors Virtus Pro 11-10 de Side Mirage. Ia, lași chance qualifier. Bă, sunt 3, mă, Mihai. Da, păi ai dreptate, sunt 3 pentru că 3 echipe termină cu 2-3, da, ai dreptate. Sunt 3 echipe la last chance. Ah, păi stai mă, că last chance-ul ăsta nu se joacă acum în continuare. Last chance-ul ăsta se joacă după grupa B, nu? Ah, vin și de la RMR și de la RMR B, mă, de-aia știam eu că 6, dar nu înțelegeam, am înțeles, make sense acum. Te pup, AlexatV, bine ai venit. Da, deci last chance-ul cum ar veni... Bine, sperăm că... Bă, teoretic, până mea și Sprout ar mai avea șanse la last chance dacă e ceva, da? Hai să vedem. Last chance și format e, sunt 3 echipe, echipele care termină 2-3 aici, cu echipele care termină 2-3 în RMRB, care începe săptămâna viitoare, joacă între ele cum ar veni și se mai duce una mai departe. Practic din Europa nu se califică, cum v-am zis eu, 18 se califică 17, 16 8 cu 8 și încă una de la last chance. Și last chance ăla e double bracket parcă, sau nu mai știu cum văzusem eu acolo. Cred că e un double bracket de 6 echipe chestia de asta. Nu știu, în funcție de seed, unele pe upper, unele pe lower, ceva de genul. Wow. Hai mă, Falcon, să-și That's so nice for Falcon. Surely now they have this. Okay. Bă, din câte am înțeles și am mai vorbit cu băieții legat de regalii la posibil la mouse, am înțeles că ăștia de la mouse îl prețuiesc destul de mult pe Torzi și nu joacă nici rău. Acum când un sniper îți face, el are 1.07, 1.08 ceva de genul, e acolo, nu știu ce să zic. Nu știu, chiar nu știu, echipa e top 10, nu știu dacă ar face schimbare de asta așa, mai degrabă la alții care sunt mai... Nu știu. Depinde foarte mult, mai degrabă un EG ceva, habar n-am. And honestly, Mal's really won't have an excuse here. They won both pistols. Their gun rounds have just been not good enough. They've been dominated in the rifle rounds here. Yeah, it's both halves where they've gotten the pistol, they've gotten the second round against the force, and then they get the round easily against the full eco. So it's just been the perfect start you could want for on any CSGO team, and just not able to capitalize on it. The gun round's not working out. Okay, that was intentional from Python. Very nice. He made it. Cum poți să prețești în unguri? Treabă are, mă. I do think Mal's looking. Crezi că există orgoli între Germania și Ungaria? I guess we maybe go back to the veto conversation. E că sunt prea slab, păi da, mă, dar dacă se face echipă nouă, păi au bani să ia pe oricine, ar putea să facă proiect. Nu există cel mai probabil, mă. În momentul de față, poate tot la orice. Yeah, I'm surprised that they removed cel mai probabil la both TSM overpass and nuke. I would have maybe liked them to float one of those through. Now I know that Falcon's the team is definitely proficient on both of those maps, but Mal's used to play nuke all the time. I mean, that was their first pick for the longest period. They've definitely got what it takes there, whereas Apex regalii, knock, it's been back, a little bit of uncharted territory for them at times.
Nu știu, mă, repet, depinde foarte mult de... Clearly seems like a map they want in their pool as a middle of the road map for them. Not going that way right now. Big round here. Falcons happy to have a couple of players Te bag și pe tine, moving Falcons, da. together in towards ramp. Băiatul cu apă. So they do want to hang Asta around in nu this știu, mă, position. repet, nu putem să facem decât presupunere la infinit în punctul ăsta în care nu se știe, pentru că toate lucrurile depind de cine o să joace, cum o să joace. Dacă o să fie un sniper și ale rău de tot aici, îți dai seama că probabil o să caute cineva să-l înlocuiască, dar în același timp mai există și Mantu care n-are echipă, cred, în punctul ăsta, adică sunt mai multe opțiuni. Da, mă, bravo, zic. Aia zic. Haide, Falcons. Bravo, băi, pistonii șarpi. Ce bani au ăștia, mă, în spate ea? Cred că e ultimul bai ăsta, nu? Că au luat două luni, parcă. Sau? Onto the A site now, a double up in towards short. That smoke actually giving them so Cumpără, much cred că au room to work 2400, cred with. că o să cumpere ea. Running on through it, straight into Body's hands. Bomb goes flying forward. Nice flick. Bravo, from băi, Torji. Kenny. Kenny S with the AWP strikes. True. Falcons De happy? again. The gun Nu, rounds mai joacă looking nicăieri. good. Mi se pare că joacă Valorant Happy, parcă. Merge la CS2, s-a anunțat în martie anul viitor, făcut de PGL. And we haven't even had many rounds where it feels like the Mouse players have stepped up individually and been able to carry the team. Able to get the entry, but JDC Zici cu 12 are Kenny? Eu v-am mai zis că nu e prime, dar încerc să nu vă zic asta că după ce că hater Kenny. Că de fiecare când vorbesc de un jucător ăsta care are fanbase mare, Kenny sau Stream sau așa, care e super overrated în punctul ăsta, de oameni care se uită la clipuri vechi cu ei și așa, am impresia că sunt eu hater lor sau așa, am nimic cu ei, e bun, dar... For a team like Mouse, they were a lot of people's locks to get through this stage. Especially in this group, right? It felt like it was a little bit more open and Sui hater Kenny, când în 2017 sau 2018 am făcut poză cu el. Despre ce vorbim? Adică, what the fuck? Cred că e și poza pe Instagram, pe pagina de Facebook, pardon. Sau e pe și pe Insta, cred că e și pe Insta, nu știu. Body even rotating over. They are very responsive on this CT side. A ramp at least in control of Mouse. Cred că PGL o să aibă ceva multe major. Bă, da, mă, nu știu, PGL ăștia au făcut ceva bine, oricum, pentru că Blast știu sigur că la un moment dat au declarat că nu vor să, mă rog, nu voiau să facă major acum vreo 2 ani între, că nu e profitabil și cumva cred că au găsit un mod prin care să fie profitabil majorul pentru ei. Și probabil și PGL-ul cred că au avut de-a lungul timpului rol în chestia asta, adică Regi Falcons, băi, vezi că au Eco să faci 14 Regi, băi. Nu, băgați replay. Păi da, mă, dar Kenny este sniper, Dexter e gălă, mai poate să facă așa să fraguri, dar Kenny este să-i care ce ai. E un pick-off meta, mă, Kenny, degeaba, dar pana mea poate să-și intre în, să aibă un match ăsta mai bun și să-i care, să seama că licurile și așa acolo, dacă da. E mult mai greu acum ca sniper dacă nu ești full meta să știi exact tot ce mișcă și așa, pentru că uite, să fac băieții picuri. Uite, bine, a dat tag aici, mi se pare, nu? Sau? Da, știu ăștia toate picurile pe care le faci, știi tu. A făcut pic pe jumate la Eco, i-a tras la în cap direct, a avut noroc că n-a murit, adică sunt full meta toți acum, n-ai ce să faci. Uite și AZI ăla, n-ați văzut că zicea, a zis în interviu că avea nade-urile old meta, în condițiile în care tot așa, nu s-a jucat cam, cât nu s-a jucat nici Kenny, cam un an așa, știi? Spunea că e old meta și că rădeau ăștia de la Sprout&GL că avea nade-uri de-astea vechi. Probabil se întâmplă oarecum să și cu Kenny într-un punct, dar... Trying to get up on close, maybe catch him off guard, but Body's not getting caught by anybody right now. Am mai și nerf uit AWP-ul, 5 glanți. Schimbă un pic ecuație, chiar dacă nu pare. Egg la o body rupere și acum bine. Da, am fost la salazi. Dacă bate mâine Game Legend pe bait o să fie în Legends? Hai să nu ne mai gândim la aceste lucruri. Dar de fapt există opțiunea asta? Vreau să mă entuziasmez. Mamă, dacă ar fi direct în aici, ar fi criminal.
Bine, sincer, nu știu dacă mi-aș dori să fie în Legends. De fapt, nu mă să fie în Legends direct, eu am multe puncte dacă sunt în Legends. Ce ai? Direct top 20. Ione 4 se duc? Păi da, depinde. Depinde și de punctajul la Butchholz. În funcție de ce fac echipele pe care l-au bătut ei. Gen Mihai, dacă termină 3-1 și OG trece mai departe, așa mai bătut Mihai, și trec și One mai departe, atunci da, știi, fac Butchholz de la mare. Vreți să intrăm în discuțiile astea? Contează ce fac și echipele pe care l-au bătut. Nu Butchholz, Butchholz, nu știu cum se... Butchholz cred că se știe, că e nemțesc, nu cred că e Butch, nu e englezesc. Nu pare englezesc. E un sistem de la șah, nu știu, e o nebunie, fie cum ar veni. Bă, stai sperat rău. Contează și echipele pe care l-au bătut, e sistemul naibii ăsta. Da, 14, hai să ne calmăm, să mai pierd unde. Nu, la gol averaj. Shot from Kenny, baited out. He would have loved that pick back to try and keep it competitive. Știu ăștia orice poate să facă, adică na, e greu. This risk is taken towards A. This could get interesting as they go aggressive. There's a chance they try and știi bine oricum acum, toți aia există o șansă. Acum are Kenny 1. Oh. No one looking at MBK. He decides to receive back briefly, but JDC unable to trade. Nu știu ce pe body aici. But do they expect another round on short? They might not. Another trade from Body into the 1v1. Body has been brilliant this game. 25 kills on board. Flash in. Exertion still sitting. Desperately wants this fight. Body knows Exertion's coming this side. Regele Body, băi. Ce rundă iau, trec la 5 gata, au bătut Falcons. I-au bătut Falcons, n-au cum pierd mouse, n-au cum să iau o rundă la rând niciodată. Și asta înseamnă că începe și Sprout mai devreme. Începe la fonosfer, cred. Dacă se termină meciul aici la maxim fonosfer, începe Sprout. Completely run over by Falcons and BK. Let's go, boys. Te pup, Alex, te pup. Iva, Alex. Mersi frumos de memul, bine ai venit. And when it's Body versus Exertion, yes, Exertion might be the star rifler for Mouse at the moment, but Body is out of this world currently. Ooh, let's cancel that. No run boost here. That's desperation, it reeks of it. Yeah, I mean, this buy isn't even perfect. Hai să băgăm și un member counter de asta, uite. Nothing has gone right for Mouse here today. Can they get anything going on their T side? I mean, fair play to Falcons. The fact that they make the plays there in the 3v5, they take the calculated risk, but no one able to trade MBK. As soon as he gets the 2 kills, you realize the round is very much on the cards. And Falcons continuing to be proactive. All this space into mid. Body is going to be in the back lines once again. In fact, oh, it's an awkward fight. Somehow regele Body. Against Exertion. Mă, cum adică somehow? Ăla era pe scară, tu ești sus, cum ce somehow he wins the duel, ești nebun? Că dacă pierdea duelul ăla, era incredibil, ești nebun. Era cea mai mare minune să-l omoare la de pe scară. Mai că somehow. O, răsfa Body, da. Se comentează uneori, ești nebun. Playing around this smoke, looking for more. Knows that they're close on by. Oh, the timing eludes him. Cannot connect that flick. Ce mai aici? 3 vs 5. Oricum e bat aici. Ai. Mai au smoke. Body din spate. Am ca unul în viață amândoi. With that flank coming in slowly but surely, Dexter. Bravo, băi, 2-1, băi, Falcons, excelent. Gata, chat, în 15 minute începe Sprout. Body ends on 27 kills, but honestly, all the riflers played their part, and that is a massive win for Falcons. The fairy tale continues for the French roster now. 2-1 here at the Paris Major RMRs. Potential now to make their way through. Nu vreau să zic nimic, dar se aliniază planetele. Mihai, nu vreau să zic nimic, dar se aliniază exact cum trebuie să se întâmple aici, nebun. Nu vreau să zic nimic, dar doar așa zic că ai nevoie de un upset, se întâmplă direct. Nu știu ce să zic. Chat, Sprout, începe Sprout. Ar trebui să se dea decalaj acum să se dea direct mai repede. Se dea direct mai repede acum pentru că
ei joacă pe stream-ul ăsta pe care au jucat și Falcons cu mouse. Mamă, mi-a spart body mod, ce ai? La cap e carry body. Și Python ăsta văd că dă drumul la brațe concursul ăsta. MBK la fel. Mult peste nota lui. Kenny mai mult pe nu prea are chef majorul ăsta momentan, dar... Mamă, și ale ultimele meciuri. Cine a jucat? Mamă, și cu Sprout a jucat pe ăsta 14-15. 0.84 în impact. Mihai cu scorul ăsta a făcut 1 rating, deci n-a avut impact prea mare cu NaVi, mă rog. Ce să faci cu NaVi? Și aici... Da. E derby la VP? Vreți să intrăm la VP repede? 2 secunde. Până începe Sprout ne uităm la VP, da. Stai că eram pe... For AK, 1 Galil, a couple of pistols on Mac 10, and it all coming down to B hits. Volt jumping here. Last time he tried to put down the Hai la VP, da. Mamă, adevărat, uite ce bani au, îi bat runda asta și i-au bătut de tot. Nu, Volt. N-are nimic, a picat bomba, a picat bomba. Ai. But it's still a 2-1-3, and now the rotation is coming in. Cypher is quite far away. I think he was all the way down to the A ramp, but now he's starting to make his way here. Flit nearly gets blocked off the molotov as well. Crucial. He's going to force him out into it. That could have been the kill, and the bomb will get planted. 2 versus 3, and everything on the line here. This is so difficult. They're taking a lot of damage as well. Flit down 28 points of HP, and he's gone for a monstrous rotation. He's rotating all the way back over towards Apps. James. Nu știe, bine pentru Game Legends să câștige. Cypher, mă! Cypher s-a pus pe bomba la bomba! Cypher, regele Cypher! Regele Cypher, mâncați-și curata! Cypher a tras un pic la mișto, s-a pus direct pe bomba. Come on, boys, let's go! Din playerii ăștia bun. But well played, yeah, they take down James. Even this one kill for Volt is actually... Morjan, dacă mă uit pe Cypher ăsta, toate meciurile câștigă major echipa asta, bă, jur. Cred că e por noroc sau ceva, că... Jur. Jur. Into the breach, they're getting close now. 15-13, and they are 1 round away. Look at the cash, look at the funds over towards VP. Cypher ăsta e genul de om care bea 2 ore înainte de meci. De ce considerați că există stereotipul ăsta de oameni în UK care beau în fiecare zi? Dacă s-a băut la 9 dimineața, deja până acum și-a revenit. Emoțiile Kicker aici, mamă. Las pe lângă Kicker care să moară, are major câștigat. Să mai și face ce bun. Suddenly nu mai pare așa rău înfrângerea lui Sprout, nu? Cu Into the Bridge. Dacă îi bat pe major player, pe major winner. Cypher, regele. He's done it all the way through. Now he just needs one more shot here to maybe seal the Volt, deal. Volt will get one, and Cypher, look at his cheeky play, walking for the smoke. Taking now Chiron and this James on his own. 1 versus 3 to try to hold on to this and keep the dream alive here. Ce faci, Cypher? Eu mor pe toți. Gați-și curat. 097 rating player, Bing Beast, Sis Forever. 26 cu 18, eu omorât și pe ăștia. He's done. Surely, in a 1 versus 3, James would need a masterclass. Yeah, but right now, he's coming through. A pop flash will keep him at bay. James, there's just nothing in him. He's getting peppered, bombarded with utility. The bomb down, 30 seconds into the breach. They are just moments away from a monstrous upset. Cypher, mă, ce mai, că nu mai are cum să fugă asta cu bomba, cum asta s-a scos în side. And to get on towards the side as well. He'll avoid the flash. James, what can he do now? Time is ticking. It's of the essence. And missed the up shot as well, but he's got the information. It's all down now. Can James take this fight with 10 seconds left? Cypher, mă, regele, n-ai ce să faci. Cypher, regele. Bă, frate, au bătut echipa care au câștigat major Into the Bridge. Au făcut overtime cu NaVi. Iar seara ați înjurat pe Sprout 3 săptămâni. Ești de bun că i-au bătut ăștia. Poftim. Mai suferiți, ești de bun, că mai zis că toată lumea poate să bată pe toată lumea. Domne, că nu, că le ia apărare la român, tu ești de bun la cap. Calmează, ești unde se întâmplă. Să uite, mă rog, la Mihai game cu OG nu mi se pare neapărat surpriză, că OG ăștia joacă cu top 20. Nu e exact cu ei. Să zici că nu ne-a surprins atât de tare.
what an exciting way to start the day. Oh my god, what a game. What a game. I don't think many people could have logistically talked through why Into the Breach had a shot there. Back in 30 secunde. Hai să vedem ce se întâmplă aici, chat. Hai să vedem ce se întâmplă aici. Bă, hai să ne uităm pe ăsta, că sau... hai să ne uităm pe ăsta, chat, deci. Into the Breach. În runda asta suntem, da? Stai mă, ce am pus aici? Deci Into the Breach bate pe așa, Falcons bate. Astea s-au jucat. Să zicem că bat OG și Sprout, da? Mamă, Mihai, ce soartă ai! Mihai, să mai ești pe stream? Mihai, mai ești pe stream, orice ar fi, joci Falcons? Bă. Bait sau Fnatic, orice ar fi. Sau Falcons. Bait, Fnatic sau Falcons. N-au cum să mai pice cu NaVi sau FaZe, Mihai. Da, mă, Mihai, mă. Bă, Mihai, ne-am uitat acum pe stream. Dacă bat OG și Sprout acum, după, indiferent ce se întâmplă la NaVi cu FaZe, joci ori cu Bait, ori cu Fnatic, ori cu Falcons. În funcție de rezultate. Deci nu mai joci cu NaVi sau cu FaZe, orice ar fi la 2-1. Bine rău de tot, ești, mă, nu mai, i-am dat voice pe Insta, nu contează. Bine rău de tot. Dar de ce nu se actualizează aici? Că nu cred că durează până sau durează 20 minute. Mă gândeam că începe mai devreme, ești bun. Hai să spunem aici că e meci de eliminare acum, ești bun. Sprout versus Imperio. BO3 eliminare. Am pus cel mai lung titlu din istorie, ești nebun, dar aia e. Cine îl vede e profesional. Din istorie, ești nebun, dar... Uite-te și la Sprout cu cine pică. Deci, să zicem că ar fi rezultatele astea. Deci, la rezultatele astea, Sprout poate să joace cu Apex la 1-2. Cu one win aici, în funcție de rezultatele astea, da. Deci ori cu așa, ori aici aia. Nu. No. Acum să pice cu altcineva în afară de Apex și ăștia, nu. Orice ar fi Apex sau one win, din ce văd eu aici, indiferent de ce se întâmplă. Mamă, dacă bat So, dacă îi bat So pe OG, poate să pice cu Virtus Pro. Dar poate să pice și cu Apex. Da, e o șansă mică să pice cu Virtus Pro în cazul în care... Da, să zicem că se întâmplă așa, dacă bat favoritele. Dacă bat favoritele cu Apex. Pana mea, i-am bătut pe Apex ăștia ultima oară, nu? Sau a fost derby oricum. Dacă mi-aduc aminte la Apex. Au jucat versus. Și iar v-am zis că joacă bine și atunci. Și chiar sunt buni Apex ăștia, știi, chiar sunt buni. A, uite, au bătut la Melbourne acum o lună. Mare derby. Uite. Mare derby aici. Au bătut toți pe minus, dar au bătut. Mi-aduc aminte meciul ăsta. A ținut până la 2 dimineața. Bine, și ca Berserk. Că n-a putut să joace în knock. Dar mă rog, e doable. Nu e... E la un la interviu? No. Hai că oprim muzica aici că începe. He's been out of the game for a little while. I mean, he even spoke publicly yesterday about how he's a little bit behind the meta, needs some time. Hai să vedem interviu, hai să vedem interviu și după care rămânem direct aici, da? It has just been an overall underperformance from this team. Yeah, look, I think it's a team. Dacă pierdeți Sprout Game League joacă cu NaVi sau FaZe, ai. Haide Sprout, că ajută pe toată lumea victoria asta. You know, it just takes time and I think maybe the RMRs are a little bit too soon for them to be showing up. Yeah, it's been wild to see Sprout kind of be so inconsistent, changing the roster so much, be so shaky across the board. We got a chance to sit with Launex and see how he's feeling coming in with all these changes. Hai să vedem ce zice Lau. Se schimbă ratingul meciul ăsta, o să vedeți. Lau, thank you for joining us. It's not been the best start so far. How are you feeling coming into this best of 3? Well, I think we're more prepared, and especially mentally, because I think after the first game against Falcons, we kind of had
I know we kind of just went downhill because we were not expecting this result, especially after we lost into the beach. We had like a rough talk, you know, like our coach and our analysts were like, guys, you need to wake up, like you cannot let this happen because we had a rough year. So it's like this is kind of the most important tournament of this whole year, so yeah, I think we kind of need to wake up. Și bine vorbește engleză. Are you now semi-used to what UKCS can present you? Are you going to be ready for Vipero now? I mean, of course, we'll be ready for Vipero. I mean, I think the main issue we lost against Intro Beach, we kind of went with the mentality that we are better than them, and they punished us completely. We got destroyed by them, so like props to them. But yeah, now we are, I think we got humbled, so I think that's a good sign. We had some fighting words from Gizmi earlier. Any fighting words for Vipero coming into this one? I don't want to say anything because karma might hit me from the left side, so I will not say anything. Fair enough. Humble. Thank you very much for joining us. No, good to hear from Linus. I mean, they do really need to wake up. I mean, this has been an full tact, really. Just, I wish he did every interview we've ever done. You know, you gotta love UKCS. I think it always delivers, and RMI is a good example of this. And yeah, that was We're known for the professionalism. That's for sure. The Drew Stop, what do you think? I don't know what to say. I mean, listen. They are on a 15-match losing streak, so maybe at this point they're just saying, you know what, let's just pretend we're au 15 hărți pierdute pe LAN, mă, cred, sau ce? Yeah, I love how they're just like, yeah, Sprout looking kind of bad right now, you know, and we're gonna do what we're gonna do to them. Do what you're gonna do to them. Well, we'll see if they are able to do what they want. Ne au câștigat la challenger ăla cu prospects, cu nu știu cine, cu alea. Au câștigat relegation-ul ăla. He's been having a bit of a rough tournament. Here we go. It's a best of 3 though, Hulk. Where are we taking this one? Well, you can see Vipero happy about the vertigo that they played against Fnatic earlier in the tournament. Vipero au 15 la rând, ok. Mă și gândeam, uite, am mai câte, am mai pe Favu, pe Dust, ăia, pana mea. Uite, au bătut pe Apex, sau și pierdut cu Apex, e așa. Cu Forze Derby, bă, pana mea. Ia să ne ban Mirage, ban New, pick Vertigo, pick Ancient. Ce zice așa, că nu vedem... Ce amuzant sunteți chat. Ce amuzant sunteți chat. Ban overpass, ban Inferno și Sideranum. E bine, e bun veto. Ești așa că nu mai vedem Vertigo și alea, v-am zis că vedem Vertigo Ancient și altă hartă. Bă, v-am zis, bă, nu sunt eu gură de babă. Nu sunt eu gură de babă, v-am zis. V-am zis. You know, they can build on that momentum, that confidence going into the second map, and potentially they might 2-0 it like they were saying. There is a possibility, but coming into how you feel about this matchup overall, Hawkins, Sprout have looked pretty rough. I am going to say that this is wide open for a Vipero win. If it was a couple months ago, I would have said no, I think this version of Sprout looks really weak at the moment, and Vipero, this is their best chance to get a win in this RMR. Yeah, for sure. I think Sprout definitely have a couple of very good players on their team, but the coordination has not looked great so far. I would actually say Vipero ended up having the edge in that aspect, which is kind of weird to say because they themselves have been through a lot of roster changes. But honestly, against Fnatic, I thought they looked pretty on the same page in a lot of those rounds. So I absolutely think the door's open for them here. Yeah, it absolutely is. And I think one of the craziest things about this Vipero team is what they've been able to achieve with absolutely no resources, no backing, no salary. They've had to commit a similar amount of hours as all of the other teams we've got here and really get nothing out of it while working other jobs and studying on the side. So it's been pretty difficult for Vipero to get to this point. A win versus Sprout&GL cea mai în point drumură pe care l-am văzut ever. Cel mai în point drumură, să moară Jana, toate meciurile au început direct. Cred că au prea multe PC-uri și pregătesc pe toți, nu se schimbă nimic și alea și dau direct drumul la meciurile. Telltale signs, they're going to smoke him off. He'll throw a flash through it and try and push through on the back of him as they come over the top. It's a quick entry from Artist. MMS falls to AZI, but they are not slowing down. They're committing in towards this site. Lance gets caught, gets taken out by Extinct, and 3 players still up for Sprout. They want to clear out mid here. They're aware there might be a player lurking, but Gizmi doesn't decide to take the fight to them. He drops back. Now they're not going to be aware that player's flanking through mid, so Sprout might be in trouble here. Extinct plays towards De la tine am învățat să fie punctuale? I thought was surely going to take 1 kill, but Draft and Artist, the two that are getting picks, and Gizmi finally activates Fun Construction, and Vipero have the pistol. De la mine am învățat să fie punctuale? Really going in with some pace, which I think is a good way for them to start this off. You know you can make Sprout uncomfortable. PC-uri full, mă, cred că au PC-uri, toate echipele cred că stau mereu la PC. Hai să întreb pe Mihai dacă îi scoate vreodată de la PC. I love the composure from Gizmi as well. Realizes he might get cleared out at mid.
We had a lot of loud let's goes and then one quiet one. Stai că am intrat acum să vedem. They've got to manage their energy here though, Viperio. They can't get too far ahead of themselves and blow the gasket. We've seen already in that Fnatic game, they already won the game essentially. They had the game. I think Fnatic even were open about the fact that they probably should have lost that. And Viperio got a little bit too far ahead of themselves and made too many mistakes. So make sure they stay focused for this one is the key. I mean, especially in a BO3, right? You can't just dump all your energy into the first map, into your pick. And maybe that will be a difference here for Viperio. You've got to adjust accordingly when you're into the best of 3 series. But perhaps that loss yesterday for Sprout has humbled them to the point where they understand, okay, there's a different level of focus needed for this kind of game now. And I do agree with Lucy, you don't really like to hear that at the RMR, but sometimes you gotta learn the hard way. Ești dator cu 5 minute de la începutul live-ului? N-am întârziat mai mult, mă. Bine, am 5 minute, nu, am 3-4 minute de când am programat live-ul, dar... True. Consistency. Exactly. Consistency has come through. And VP will be a little shocked at the result today themselves. But they've just walked into B here, Viperio. No one's there. The stack of it towards A has not worked, and they realize that. Yeah, a bit unfortunate for Sprout. Take a risk in this round, but the upside of this is you take the gamble stack in this round, you get to carry through the pistols into the next. Bă, nu, eu cred că au 4 setup-uri minim niște bonus, 100%. 4 setup-uri minim pentru că... Pentru că prea dau drumul repede la meci. Adică abia suntem în meciurile alea și următorul meci începe în 15 minute. Tu realizezi ce înseamnă? Da, mi-au trimis și mie contractul, Imogen. Din mai, da, exact. Să mă anunț când faci nebunia aia. I think it's hard to be in a team where it's so inconsistent and it's changing all the time, especially having the in-game leader be. Ai verificat dacă ai voie, bă, bro, sincer nu, aseară am terminat live-ul târziu, am mai stat efectiv o oră, am mâncat, am stat pe TikTok, m-am culcat, m-am trezit la 9, m-am dus la sală, am venit acasă și am dat drumul la live direct. Am văzut-o pe Alexandra 5 minute la față dimineața. Deci n-am apucat, să verific. Dar cred că pot să vă zic după cum pot să fac pe It's a young team, and there's a lot of work you need to do when it's a team that's young. There's a lot of work you need to put in and a new way of approaching things. It's a bit rough sometimes for a player like Ster to figure out how to maximize his own potential in that environment. But here we go, a couple of Deagles, a Zeus out here for Laux. That'd be kind of cool if we got something with this. Faci și mie un panic de 1200 de euro, bro. Mâine dacă e. Dacă vrei. Azi. E greu. Oh yeah, true, the animation, yeah, that is very cool. Site-ul merge, mă. Site-ul merge, am văzut. Arată friendly, așa arată mișto. Arată mișto. Îți place la salon? Crezi că ar fi alternativ mai bun un sport în box? Bro, pentru corpul meu dezordonat. Ideal ar fi să pun niște masă musculară pe mine, că așa sportiv oarecum am cam fost, mă duceam pe la fotbal mai asta, dar am brațele, zici că n-am văzut cum arată o greutate în viața mea. Deci, plus că pe lângă asta fac și fotbal, adică default-ul în afară de ultimele 2 săptămâni când a plouat și n-am lăsat ținut fotbalul, că nu ești ca pe singur teren de fotbal care nu are acoperire, n-am rost. Trebuie să stăm la sală și la fotbal. Și e ok, că dacă mă duc mai și 2 ori la fotbal ar fi prea mult oboseală, nu m-aș mai recupera, că prea sedentar corpul ăsta. Recomand creatinea și creatinea. Not a lot of damage even being done here for Sprout. Just one kill. Ce box să fac, mă, dacă dau 2 pumni nu mai pot să trag la counter. Nu e ok, nu e un sport pentru mine. Mă joc counter, dacă dau 2 pumni acolo să-mi tremură mâna 3 săptămâni, mă joc pe stream, o să zică lumea că nu mai știu să joc counter. Plus că nu-mi plac ce bătaie în general, și doar să fug de bătaie. But I do feel like sometimes his decision making can be a little uncomfortable. Dacă faci box de bați în excel cu trebuie să afli, nu mă interesează să mă bag cu nimeni. I can't be mad when he goes for fights because he wins some that he shouldn't. But you want to get into those favorable positions. That's a great nade. Gives me down to
Da, nu, eu nu fan foarte de contacte și nu prea mă uit la bătăi sau așa, nici la RXF nu m-am mutat, doar așa ce mi-a apărut pe TikTok, adică... Vezi că și-a băgat cineva S. Cine știu ce băgat S, cred că Guță, nu? And Artist brings him down. Stare now having to do everything in the 1-3. He's collected the life of one, but two more, they line up. And he gets just one of them. MMS, who has been so quiet, wins the important 1v1. Mă cac pe M4A4 ăsta, când fight-urile astea nu ies niciodată în avantaj. Să mă cac pe ea de armă. Cea mai proastă armă e M4A4 aici. Nu înțeleg de ce forțează ăștia M4A4. Dacă își bagă toți, îi aruncă pe toți aici. Mă rog, pe toți la... Mamă, câte dueluri se pierde din cauza la 4, mi se pare incredibil aici. Bun, că n-a tragi și până să controlezi recurs, ajungi cu nuanțele pe el, s-a dus. I think their approach here has been perfect to start this map. They're disrespecting Sprout in a way where they're saying, look, you've been struggling. Vedem un reducere să spală și, bă, voi sunteți nebuni la cap, vreți să ne accidentăm la... Să ajunge vreodată, cred că ne apucăm amândoi să ne antrenăm. Ipotetic vorbim, ne accidentăm la antrenamente, măcați. Ați găsit cele mai mici brațe din esportul românesc, a? Se face bully, nu-i frumos. Frumos. Puterea e în interior, frate. Și mă rog, e putere și dacă nu bate vânt. Bă, e un combo de așteptări mari, plus... cum îi spune, pe lângă așteptările mari, e, cum îi spune, și faptul că au schimbat foarte mult echipa și nu e nici best, din punctul meu de vedere, în momentul de față echipa. Adică, uite, vedeți, Gamer Legion câștigă greu, ești mult greu, adică derby cu toată lumea, dar câștigă și sunt de 6 luni împreună. Contează mult chemistry-ul unic. They're immediately behind them with this mid control, so nice clean entries from Viperio. It's going to be a 5-0 lead. Vezi că asta e harta lor, bine, și Sprout poate să-i bată partea asta, că o știu și ei, dar e harta asta, e pregătită bine. Vezi că fac niște split-uri la Eco, să moară Jana, n-au emoții, ești nebun cu split-urile astea la Eco. Hai de mă. Not that spicy this time though. So Viperio 5-0 up. Da, nu știu exact cât aport are și Berry, din câte știu, din ce vorbim că la la început, cam totul... That's pretty funny. Stați 2 secunde, serios, mă mie. A lot of his playstyle off of him too, because he is the IGL and he is very aggressive at times. But he's more of a... He's right in now. Yeah, he's more of a... It used to be crazy, but now he's more of like solo lurk kind of player. He really enjoys just calling from that style. Draft though, let's see what he's able to pull off as he goes outside of the B stairs. A bit of a gap to play with. If he goes through this, deci am înțeles la început, totul e de ce jucau ei înainte. Bravo, că se lua la omul ăla, na. Trade-ul. Bravo, Zifon. Aici e derby un pic. 69-4, iar în 4-4 ăsta, bă. Nu se așteaptă știri aici, îl omoară artist. Wow. Mamă, vezi că joacă bine, ești nebun. Stare doesn't feel like he wants to go through that. Would have been a decision that would have cost him his life, very likely. At the 3 versus 3, just waiting for your teammates to start to rotate over. You realize you're going to have to play this one on retake. Two smokes available. One kit on the back of Stare, and Azir is starting this flank around the backside. Slips on up. Man. Extinct's not looking the right way. Oh, no. Oh, it's a perfect timing. AZI sees the player of the sandbags too. He knows Artist is pinned in behind the cover, and Gizmi's gone down, leaving Artist in a 1 versus 3, and AZI makes it happen. Great flying. Deci, am primit informații de la Mihai. Cu o oră înainte te pune pe la setup și nu trebuie să stai acolo, poți pleca după ce ți-ai făcut setup-ul și e totul pregătit, dar trebuie să fii cu 15 minute înainte și nu te ridici până nu termini meciul. Ați înțeles? Gen, ai nevoie la baie ceva, cu 15 minute înainte, după 15 minute înainte faci pe tine.
Aș pe tine, efectiv. Ai, tată. Căptar profesionist. Deci la bai la program. Da, deci nu au toți PC-uri Insta, dar asta e, așa se face cum ar veni. Cred că au un setup pe care îl rotesc, mă gândesc, sau două setup-uri pe care îl rotesc. Seen him find some success here against Fnatic, and this time it works on Zyphon. I don't think Zyphon was ready for the sheer speed that was coming at him in mid. And this is a quick round for Viperio. Now they start to barrel into B. Lounge coming back over, spots out Gizmi, takes him out, and has a chance for a second, but Draft will actually win that fight. Hazard holds him off. Gets the trade through it at 3 versus 3, and still a minute and 20 seconds left. MMS is making his play through this A site, and it's worked out for him. Zello caught on the rotate back. Cu presiune pe mid, contact, presiune la B cu doi oameni și doi pe shift. Na, bine rău de tot. They pushed every area of the map. Bravo, băi. So quickly, but Ster comes back in on the retake and just sweeps them up. That's too easy. And that's been a big problem for Viperio is when they're in these post-plan talk, it looks sloppy. Hai, rundă cu rundă, ești, rundă cu rundă. Hai, cheltuitați ușor pe băieții ăștia, bun. Au 2-3 scheme și rest, băgăm cu tras, dar îi surprind rău de tot tactic. Mi se pare că gen au scheme bune până acum. Da, sunt 4 setup-uri de live mode asta. 2 mereu sunt libere cu o oră înainte, nu merge. Cum ar veni, de exemplu, acum având în vedere că se joacă pe soft 3, cred că 2 setup-uri sunt libere pentru FaZe cu NaVi și ei o să fie acolo gata, pregătiți, încălziți. Simplu sau Prime, să compari. Erau jucători care n-a fost niciodată în top 20, parcă, niciodată n-a fost în top 20. Simple care a fost de 3 ori locul 1 și de 2 ori locul 2. Și odată locul 5, ceva de genul. Nu pot să compar, nici măcar comparație de... Nici de highlight-uri nu există, că highlight-urile pe care le registrau mă ajutează pe stream. Alea mai spectaculoase. This has got to be a great start for Viperio. MMS is, he's definitely started the day stronger than he did yesterday. It's got to feel good for him as well, individually. He's gone away and looked at what he can do better for the next day, and he's unul e CS King, unul e Reddit, King, adevărat. Din nou, și pe Sprout de la apreciez foarte mult, să nu credeți că îi fac hate sau ceva, dar nu există grad de comparație, chiar nu există. Mai să faci faze pe stream, alta e să câștigi tot ce se poate câștiga. They got Extinct making the mid play, and he will activate from middle. Artist takes out Zyphon, and they know exactly where the last player, Ster, is. So the bomb's going to go down. Ster is already out of that, taking this AK-47. And we'll get another exit there onto MMS as he retreats into the B stairs. But 6-2 for Viperio, and Ster is running right into Artist. They've made this play back towards spawn, and they're on the hunt, and they're so close. Ster is not getting this gun into the next, but Artist misses the shot. How's he missed that? Yeah, I don't know, man. Oh, he faked the jump up. Doesn't matter, though. Giraffes got it instead. Those are the sorts of rounds I really dislike seeing from Sprout. You can't afford to have many, if any, rounds like this. Or goes sandbags early, just gets picked off, and then AZI's standing in a position where he's kind of out in the open, not really with any assistance because his teammate's gone down. It's literally just MMS running up ramp, getting given 2 fights and winning them. Mai compara JAXI cu Selo. De ce mai compara pe mine cu Guță când am jucat în aceeași echipă? Eu n-am highlight-uri spectaculoase. N-am fost niciodată în jucători spectaculoase. Niciodată, adică îmi plac fazele spectaculoase, dar n-am fost adept. Singurul RGDV, no, simple, dar el. Dar cum merge jocul acum, cred că în curând o să fie third best player din istorie Device, după Zivu. Pare că Zivu e mai bun ca el, și spun. A prins mai puțin ca Hunter, dar are 4 ani sau de când e în scenă, dar în 4 ani are 2 locul 1 și 2 locul 2, ceva de genul, adică e greu. DV nu știu, a prins DV locul 1 vreodată? Cred că a prins o dată, nu? Da, n-are niciun major, dar... This is so rapid from Viperio. They keep grouping up early because it keeps working. This A-site hold has not been effective whatsoever for Sprout. I mean, this round's a low buy, but even the fact that the AWP just gets dealt with so comfortably. That's felt
Da, e cel mai... Uite să facem o comparație între Simple și Device. Ar putea să aibă mai multe Simple în punctul ăsta, nu știu, habar n-am. Dar era prins perioada de Astro A30, care au câștigat ea mult rău de tot. NaVi n-a avut o erată de dominantă. Dar dacă vreodată vreți să vă uitați la vreun demo, nu există discuție la cine trebuie să vă uitați. Niciodată la Simple, mereu la Device. Mult mai safe, mult mai ușor de urmărit, de copiat, oarecum. Ce face Simple, e greu de făcut. What a drop off that's been, because e giro de tot ce face el. Got a lot of positivity around him, I think, for the last while, and in this tournament so far has been very quiet indeed. Yeah, it can be hard to show it when you Ai fost meci de pe repeat? Azi nici știți că dacă se iau 4-5 minute pe counter, se poate. Gizmi goes out mid and gets handled by Zyphon. So more of a spread this time from Viperio. Oh, reload. I mean, MMS catching Stare out completely. Had no idea that MMS was so far up. There's boost. Now AZI tries to make a move, but you're right. The boost. Timing. Ai mă. Dar uite timing acum, Guții dă flash, moare. Și ăsta nu face, nu-i omoară pe amândoi. Uite ce timing-uri ești de bun acum, incredibil. Now with 45 seconds left, where do Viperio want to go with this? It's plant on the A site, of course, and no one's near them, so it's easy to just close out that bomb plant, and Zyphon and Langs are nowhere near them. I'm a little surprised how often Sprout are getting caught off guard. Da, jurii, surprind ăștia bine comentarii, efectiv. Sunt bine aici. A fost și treaba de timing, dar în rest i-au surprins de multe ori cu multe chestii. Sprout realize it's all gone so wrong for them. Yeah, it's been way too easy for Viperio in this game so far. You know, I thought it would be a little closely contested, but right now this T side is going swimmingly. 8 rounds for Viperio. Not an issue coming their way. I'm gonna say it's iPhone and Laux. You could just eu nu înțeleg, jur. We're no body language experts, but I feel like we can get a decent read on Counter-Strike players' emotions right now. Definitely looks still pretty calm. It doesn't look full tilt right now on the Sprout side, but eventually it will probably sink into that. We know they're quite an emotional team. Communication at best of times is difficult. When you're losing, you're feeling down and out. That's when the communication sinks even further. Nu e neapărat entry, dar nici nu ar trebui să fie el entry. Condițiile în care picurile le face ori Xelo, ori mostly entry-uri pe Lau și pe Zifon. Adică ai doi jucători agro. This is what Laux is capable of though. Bursting for 2 nice kills towards this B side of the map. He might move in for even more. Bravo pe Lau, e un pic așa. Judecă-i tu. Nu, dreapta Lau. Bravo pe Lau. Și pe ăla le... N-a nimic, NT. But it has just left MMS in draft in a 2 versus 4. And recovering this round for Viperio will be very difficult. Maybe a boost is the way to go. Ești plătit luna la echipele pro, da, e salariu. Contract, salariu. Afară, sub 1000 nu prea ia nimeni. Că, na, e minim în orice țară, n-ai cum să plătești un jucător full-time. Sub 1000 și ceva, depinde de țară. Acum depinde de bonusuri, de alte chestii. Yeah, are they going to check for Zyphon towards quad? They have to be meticulous when clearing this site, and they are not thinking about it. He hasn't revealed his position. Now he'll strike. He is low, so MMS will bring him down pretty quickly here, and then transition his focus, and that's the going in. That'll kill him. That'll remove him, and just 2 players left. Oh, had a chance there if he had brought Stare down. He gave him the 1v1 opportunity, but Stare will win it. And again, great round from Laux. That's the job done. Yeah, that's what he's capable of. He can be a very hit and miss player, but when he's on, Când te bate pe care are sare, până să termina meciul. Crazy reaction time. Remember, this is slow mode. Ăștia Viperio ce-au făcut până acum, că nu m-am uitat. Parcă au avut un singur meci pe care l-am semi-văzut, nici nu mai țin minte, ia să vedem. Au pierdut 16-9 cu Bad News Eagles și au mai pierdut cu... au făcut overtime cu... au făcut 22-20 cu Fnatic. Aia mă, ce vrei. S-au pregătit și ăștia bine.
Că-mi place cum joacă Viperio în Pacaterin, că chiar joacă bine. Sperăm că își revin Sprout. Nu știu dacă mai au bani acum, sincer. Mai... niște save-uri. Mamă, se întâmplă, doamne, rândul ăsta. We're not even seeing them get hyped anymore. It's almost just expected for Viperio because they've been finding so much Picuri așa, erau deja în poziții să mor când au făcut picuri, erau păsați. N-ai nicio șansă. S-a făcut dry pick acolo, zoom pus. Okay, they're still getting hyped. They are still getting hyped. Yeah, I don't want to say it, but the body language it's just been so bad. Oh, Stinkt has been stabbed. 61. Minus 61 on the knife, the team knife, out of spawn. It's a quick mid play, a full charge. Mob mentality as they head through middle. Gizmi's down. Azir also falls. So 1 for 1 on either side. But if you're Viperio, I feel a little worried about walking into a stack of pistols like this. Ooh, especially with the flash in, but nice recovery from Giraffe. Extinct alongside him. Taking the stab in the back and still having impact. It's been Extinct who's been leading the way for Viperio as well. Yeah, he's been good in mid. Been very good. I feel like he's 15 kills now. I feel like yesterday there was some key Sprout chiar fac imposibil după 16 hărți pierdute. Up in mid, so it's good. He's looking much better today in this position. And MMS as well. You got to hand it to him. He's much better. I'm sure he had a nightmare of a day yesterday. Vedem. Și dacă pierd harta asta. You know, just dealing with the pressures of the public and obviously your own underperformances getting to your own head, but he's managed to show some strength and come back and look very good today. I'm sure I'll be feeling a lot better now. 10-3 though. Viperio have reached double figures on their T side of Vertigo. 2 rounds left in this half to play. Sprout with a bye here. 11-4 măcar, e bun. 10-5 ar fi de fapt ideal, dar ce pic pe mine zifonul ăsta l-a secat Gizmi. Gen, nu știu, joacă bine rău ăștia pe harta lor. Mor, chiar îmi pare că nici Sprout nu sunt. Nu sunt prea, nu știu. Sunt prinși rău de tot de tot ce fac ăștia, habar n-am. Alright, I'll be your friend. Oh my god, this is great! Alright, you got one more, I guess. Save it, use it wisely. Ce se întâmplă? I'll use this one. Artist has an invisible AWP from that POV. Yeah. He gets boosted up. Bit of a stack here. Oh, they missed the run boot. He still commits to it. That's a bit unfortunate. That's going to be frustrating. Da, uite, de ce rămâi în mijlocul hărții acum? Șter. 5-3, rămâi în mijlocul hărții. Uite, de ce se întâmplă astea? Nu înțeleg. Moare și buța acum. Moare acum. Uite ce se întâmplă runda asta, na. Zyphon is barely standing. 1 health on Zyphon right now. They get Gizmi up on the boost. He's using the smoke system cover, and he dives over the top. Great kill on Zyphon, and a second as well on Laux. It's just AZI left, trying to win this one out, but he's not able to do it. Viperio pull off a ridiculous moare Șter full viață în mijlocul hărții. Guță moare din utilități, Zyphon are 1 viață și pierd 5-3. De ce se fac greșeli de-astea la nivelul ăsta aici de bun? Nu știu. Uite, 5-3 aici. S-a mai făcut un pic, am înțeles, pana mea. Erau acolo amândoi, se băteau în crossfire. Ce se fac astea, mă, nu înțeleg. He's on top, guys. They had no idea. And it really feels like at any moment Viperio can just bring these rounds back. Explosive plays across the board. Și nu... Pana aia, T-side-ul parcă mai e cum mai e uneori, nu știu, că le trag ăștia, dar City side-ul mid-round... Bine, ea fac niște play-uri mid-round, nu mă înțelegeți greșit. Opa, i-a văzut la outlet. Dar mai e și Zyphon, că era, m-am luat măcar runda asta, 11-4 pistole și nu e așa de rău. Gata, mol aici. Bine, ocupat ăștia acum, molo, flash, Rambus. Molo, flash, Rambus, ce să le faci, mâncați? Zyphon making noise on the wood, that's information, and Gizmi hears it, but he's tucked away, so they didn't get any information from that play over the top. That peak to B is giving them false info, and they're deciding to gamble and rotate towards A. Now they're coming back.
It's just Zyphon with a FAMAS. That's the commitment in from Viperio. They should trade him, no problem. And that's exactly what Draft does. AZI's come over towards the generator. Just a single kill for him right now. But the Aussie might get a little bit more as he swings into the open. Draft denies him access. MMS will protect him, and the plan can start to come through, but they cancel because they know Ster is close by, and it will be a 12-3 half from Viperio over Sprout. We have to take a break, and I think Sprout desperately need it. Okay, so I have 5 rounds, and if I nail someone in the first shot, I'm gonna walk out the door. Dacă bine rovi Viperio 37 minute pe Vertigo 19 hărți, au 15 meciuri la rând pierdute, n-auzi? Ăștia. Hai să vedem că e best of 3. Poate să câștigească să pierdă următoarele două, să vedem. Da, nu știu. Nu merge treaba. Dar ideea e că greșesc toți, asta e problema, nu știu. Greșeli așa. Let's try. I'm gonna go further down south. I'm going to say Kenny S, because I'm gonna try and see if I can hit an Arbor. I guess I can go for Saibu, since that fits. So he's from G2 and it's an Arbor. E Shiro, mă. G2 and he's an Arbor. Ah, nu. E Monesi, mă, Monesi. Monesi, alright? Monesi. I just have to go for Monesi here, I think. But Monesi. He's Russian. Monesi, că era rus. Era clar că era, dacă era aproape de Ucraina, era Monesi. Ah, a mai fost clipul ăsta ieri. I'm actually insane. I told you before that I'm a really good player. Cum adică e aceeași reclamă, mă? De ce e reclamă? La ce a fost reclama asta? La Monesi? Este conținut la pauză. Și spart tare asta. Și chiar mi spart tare, trebuie să le facă toată lumea. Deci să stai 3 minute în pauză, să te uiți pe pereți, mergi așa, mai un joc, mai alea. Da, a fost și ieri, dar nu mi-am dat seama, că ieri am prins finalul, cum ar veni, am prins direct când au ghicit, când am văzut ăsta parcă. Acum când am văzut că am fost AVP și e de lângă Rusia, mi-am dat seama că n-avea decât să fie Monesi sau Shiro. Dacă n-a zis că a jucat la 2 majoruri, era clar că Monesi avea să fie Shiro. Să avem stickere cu Xelo, la cum arată acum, greu. Dar nu e imposibil. Teoretic poate să întoarcă și de la 1-0 pe ăștia. Nici prima hartă nu-i gata că e 12-3, dar e dificil, chiar e dificil în punctul ăsta. Totul ține de ei, dacă reușește să-și ia moral cumva și să așa, poate să-i bată pe ăștia, care trebuie să-i bată oricând, ești nebun. Dar ce nu înseamnă cu celălalt. Reclamă la Monesi, da. Iar el a anunțat și Champions League și Cupa și cred că pleacă și Barcelona la pește după plățile la arbitrii. Nu știu ce să zic. Nu știu ce să zic. Joacă bine și City, mă. E greu să cred. Și Realul parcă a mai crescut așa, mai solid un pic. Parcă față de anul trecut. Camavinga are un nivel mai bun, parcă, nu știu. Dar Tchouaméni a scăzut în nivel. Nu știu, dificil. Crezi că s-a jucat bine cu Napoli la Cupa Prieteniei? În ce fază e Cupa Prieteniei acum? Ce episoade s-au pus? S-au pus sferturile? Bă, m-a subestimat la Cupa Prieteniei, ești nebun, chiar sunt ok la FIFA. N-am mai jucat anul ăsta de mult că n-am avut timp, că am băgat counter în continuu, dar... A strong first half showing from Viperio as they lead 12-3 over Sprout. There were some fighting words in that pregame interview from Viperio. Well, it looks like they're living up to it right now. It has been nothing but domination. Nu o să ia iar balonul de aur. Nu o să ia balonul de aur. Cred că balonul de aur o să le ia Messi, nu? Dacă fie mondialul. Dar cum se dă balonul de aur? Se dă pe anul ăsta, pe tot ce se întâmplă în 2023 sau cum? Sau se dă pe sezon? Definitely feels that way. Giraffe joint top of the board alongside Extinct. Joacă pe 360, nici ce am văzut eu pe sezon. Bă, singurul care ar fi putut să ia... Bravo. Hai că e bine, 4 la 2. Ala la OB-ul. Na, e singurul care putea, dacă luau și Champions League, era poate să ia Mbappé, să zici că n-a ajuns în finală și poate, dar nu știu cine ar putea să ia.
Haaland, dacă câștigă Haaland Champions League și mai dă 100 de goluri, dar în rest nu văd cine ar putea să le ia. Mamă, stă amândoi aici. Nu mai dat cu să-mi cap și ăla. Ia în calendaristic, eu am întrebat, mă, zis că sezon, nu știu, abară. Bă, teoretic, nu știu, abară, oricum cred că l-au tot lumea Simos. Ia tragi și ăsta cu MMS starts to think și a tras și cap și ăla. Lovely shots here. Just too much to handle in the end. Selo with a fantastic pistol, helped out by AZI to close it. Importantă. Bă, acum long road back into this. au făcut fraguri importante guță, dar There is a force spike going up against cred them. că se putea și mai They've mult. already got this ramp control and one player in short, but Extinct was doing this a lot versus Fnatic yesterday. Getting in this ramp smoke, getting in behind him, and the Deagle, oh, it's got a double. Extinct takes down 2 players and finally gets removed. Iar pierd mă la eco, mă. After landing the tag initially. It's the 2 Romanians who have to pull it back for Sprouts. Deep smoke in. Are they ready for the player close by? They're not. Gizmi hits the headshot, and Lamps has it all to do. They're swinging him. They're swinging together. Dar ce schema asta rașina la eco, bă, să moară Jana, nu mai înțeleg nimica. Ce schema asta rașina la eco? Merg la aia, necucin, de fiecare dată e unul care, nu știu, se bat numai close quarters cu ei, să moară Jana. You have to win the first gun round as well. There's just everything needs to go right. You can't afford to lose to this. Extinct gets in the ramp smoke. He's doing this a lot versus Fnatic yesterday. He gets away with it again, and that's got to feel good if you're Viperio, because now you're pushing yourself forward to 13 rounds, and you're looking at Sprout, who have barely any cash. They've invested into this, and it's nothing. There's barely anything to play with here. So if you win this round, they're going to have extra nothing next round. We're going to be looking at 15 rounds most likely coming in here for Viperio. Vertigo și gen, asta e singura anti-eco, 5A, dar 5A gen grăbit, nu știu. Disgusting. You think it's sweet. Blue mold. It's out of date by a week. Oh, this is. I was expecting at least more of a fight for Sprout. It just doesn't seem to be the map for them at the moment. Trebuie să fie 2-0 ăsta, da. Așa, înainte de meci. Acum, știi cum e. Dar se bată în 70 de overtime, doar se bată pe știi, ești bun. Dacă e bat pe zi pe Ancient, poate să bată și pe Anubis, nu e problemă, că am început să joace bine pe Anubis. Dar o să fie, nu că trebuie să reseteze, trebuie să fie full reset, ești nebun acum, că o să fie tiltați la maxim. Hai, luați și voi like acum, că de la 13 se poate întoarce. Da, mă, cum arăta, mă, 12-6 era altceva meciul, ești nebun. E ăsta ascuns aici, nu o să-l verifice nimeni. Aproape 30 viață, acum va fi să treabă. It is a good enough job done from the sandbags. Artist can pick up the rest. Zyphon forcibly removed. Gizmi close to the edge of the smoke. Great kill on Azo. Just there left. Khalil fighting, but he gets triple pick. Uite, știi, mult triple pick-uri. Dacă ăștia să moară Jana, nu știu, nu zic nimic. I think in a few occasions against Fnatic, you would see them start to hesitate. But it seems like Viperio are at their best when they just all push as a unit. They all instantly commit. No fear, no hesitation. And no ce să mai zici? You're 14-4 down and you have to eco. Probably one of the worst feelings. Am văzut ce important e mondialul, când a luat Iniesta mondialul și a furat Messi balonul de aur, nu a mai fost important mondialul. Păi și mă, n-au luat și Champions League în anul ăla sau cum a fost? Nu știu, mă, habar n-am, nu știu, oricum. You're gonna stay positive and think about that next map in the series. There's a bounce back moment. Poate reușește să facă un balon de aur cumva, ține cum e la HLTV, adică să conteze, nu știu, tot ce au făcut, adică la mod să conteze, nu știu, X% golurile, X% până unde ai ajuns într-un punct, să conteze X% până așa, că așa votează niște jurnaliști. I'm thinking more about the mental side of the game for both teams now. And I hope that Sprout realize, listen, Viperio are on a massive losing streak. Like, yes, they're winning this map, but you have to make sure you hang in there. Yeah, we want to get something going, right? Well, nice shot from Stern. Maybe that is something to get going here for the side of Sprout. They've slipped through onto the B side. They put the bomb down. Throw that rifle on over. Maybe something
can happen in this Ne are arma la round. Even o. though they have got Glocks the majority players, they've still got that M4. Let's see how much they can get done here as Viperio attempt to retake into the B site. Extinct's looking for the first victim as Drafted ends up with it. Extinct only gets one, and Lounge on the double on the rifle. Okay, that picked up weapon might become... Bravo, Lau, bă! Bravo, băi! The fire Da, comes in, luați, but hai! the shots keep coming Luați for ușor pe Sprout, ăștia. and they do win off the back of barely any investment. I mean, that's a crazy pop-off from Laux. The fact he's in the molly towards the end there and still gets a final kill is crazy. Wild, right? Bravo, bă, Lau, bă. Look at this. Under so much pressure. It's this last one. Molly comes in. Was that a kill? I don't think so. Deci că a fost bine și-a făcut acolo, ești nebun, că i-a tras pe ea, amândoi trăgeau în el, că s-a dus încolo. Cred că i-a dat și în cablul ăla, sincer, nu știu, dar a fost bine acolo, că i-a omorât la pe aia doi, mă rog, l-a omorât pe al treilea, Molotovul. Dar nu știu cum e la ce se dă acum, am uitat. Cum e Molotovul? E insta damage acum, parcă că... Momentan nu văd, adică mă rog, știm toți că nu e insta la CSGO, dar la... La asta e insta, ți-a dat Molotov, te-a omorât direct sau cum? Like you just said in that round specifically, you don't want to go into the second map after losing like 16-4, right? You want to build something. You want to have some momentum. Sure, Insta? the most likely outcome is you lose this map. Mor direct. Nu mai țin minte că m-aș ca puțin, ești bun. Feel what it's like to win a few rounds and get warmed up a bit into the series. You don't want to go in. Deci au cu ăștia de sub pentru că cu alea aud. Alea mari sunt doar de noise cancelling. Să nu audă nimic din exterior. Maybe something can happen here for Artist on the initial ramp fight. Ster is looking for it and he'll fall. Opening kill there for Viperio. Wow, a big damage onto Zello as he spams through the smoke. I'm a little surprised we see that risk taken by Sprout just solo through the smoke. It is a big risk to take. Doesn't pay off for Ster this time. Now, Viperio seem intrigued. Au lăsat să ia și arma aia. Actually, they're going to drop back here. Playing for info. Și acum nu mai poate să dea în spate, trebuie să ia arma pe control, că le-au dat ea Molotov. Mă rog, nu mai au ăștia nimic dat, mai au un singur flash. Out of it, so don't feel comfortable about walking on by. In the meantime, Zyphon, he's looking to find the gap in mid. He might thread the needle. Starting to come through Lax. Oh, what a flick up. Second is snappy onto the head of Da, mă, Lau, mă, ia-i un pic pe copii ăștia. Ia-l și pe ăsta, Lau. Ah. Putem să fim nemulțumiți. A bătut și Zyphon ăla pe mine. Bine. Salut, te urmăresc de când aveam 10 ani, te susțin tot ceea ce faci. Mersi frumos, Regendai. Cât ai acum, 11? Let's go. Falcon sare 2-1, da, ne-am uitat la meci pe live. Vudra, Valentin, Ramon, Hypix, mersi de follow, băi, Zopup. Yeah, that's good. I wonder where you were going with that. Ce-a dat următorul meci la cine uităm, la FaZe cu NaVi sau la Bait Fnatic? Snap down, clean headshot, and then just stays ready for the third at Sandbags. Lovely work from Laux, and that's around one by him, essentially. Sprout have another. They can start to build on this because they've broken down the money here for Viperio to nothing. Thrown USPs. Da, mă, la FaZe cu NaVi, ești, mă, n-am glumit, un pol. Nu mai fac la asta. Nu mai fac. Dați-și voi un like dacă vreți. Shooting gallery though, perhaps for Stairs. He can get some eco frags, but they knife him! Extinct just runs through the smoke with his knife out, shanks him up, upgrades the gun. Now Draft has an AK-47, but it's not going to stay in his hands for long. Good bit of money picked up though for Extinct. He's up to $5,800. That's massive. But still, good round for Sprout to clean it up in the end, but definitely that's the highlight of that one. Oh, dar l-au topit pe guța la pistole. Omorul și ăsta doi și cumva... Yeah, I love just the pure confidence, man. That's awesome. Are bani de AVP ăsta. Caterin că vrăjeala, dar a fost important cuțitul ăla, că n-aveau bani de AVP. He's giving him the knife. I love Extinct. Comes over from Artist, looks down the ramp, doesn't connect though this time. Extinct sat here. It's MMS though. He's found Laux, and that's a problem, Alex, because Laux has been the only player winning rounds for Sprout. And he's gone right away. I mean, especially considering that's the fight over towards B. You know, we saw previously MMS struggle as that B anchor, but for him to take some initiative, the opening against Laux, taking the fight to him, I
That's a great sign for Viperio, and they're not happy with the man advantage. They want to go for a bit more aggression here. They got it. MMS this time again. What a great game he's having in comparison to his performances yesterday. 15 kills, 11 deaths. They got the double stack in short too, and Sprout are down to 3 players. It's going to be tough. They need someone to step up and make a huge play. I think with this extinct move, it's just this double setup in short. It's just going to be impossible to flush out for Azra alone. Surely gets traded after one. Now just Stout. Very good player, but with 40 seconds left and 4 players to collect all on his lonesome, it does start to reach the realms of impossibility. He'll smoke out the right side of the site, and he'll immediately die at the hands of Artis. Map point for Viperio. Yeah, they get there. MMS coming through with the early kills. Nice to see Extinct having a great map for himself as well. Up to 23 kills. You can see he was feeling it with the knife earlier. Pure confidence on display from the Viperio side. Should be able to get back into the action shortly. Well, looking very good for Viperio now to close this one out. Sprout will take their final few moments. But Laux has received a lot of damage already as we just jump right back into the action. Zello picks off Draft. MMS continues to just be a menace towards the B-Stars. Artis gets involved. And finally, Stair will start to activate towards A. He is solo though. The 2 other players to Sprout are in mid. Boosting Zyphon up on the top boxes. Vezi că nu e ușoară runda asta deloc. Degeaba ești răstana, dar... And that does leave that weakness where that lit mid player can activate and get in behind. But there's still a lot of time left as the ball. Păi da, dar nu prea poate să facă... Still a minute left on the clock. And does Artis decide to move in? Can spot the player with the bomb. Actually, the bomb's going up the other side instead. So that will allow safe passage. Just patient in this position. Surely he gets to activate, but his teammate's gone down in the meantime. That bomb finally committed to. That allows Stair to get into position. Yeah, good execution from Stair. Gizmi knows exactly where he is, though. He's trapped. Good flash to help Stair, but he still can't get the kill. And now suddenly it's just Zello looking to keep his team alive here on Vertigo. Otherwise, Viperio have map number 1. And Zello goes for the peak. A nice quick shot. Seconds close, but not going to be close enough. Smoke onto the bomb. That creates so much pressure. And MMS, the player is the lowest rated of the whole event, comes in swinging in this map. What a recovery today. Viperio will take a map, their first map of the RMRs. 16-7 over Sprout. 1 map away from securing this best of 3. Sprout have to bounce back. Big win coming in for Viperio here. Cum arată un fight ăsta aici, mă, șteră, mă. Bomb's going. Does Artis decide to move in? Safe passage. Just patient in this position. Surely he gets to activate, but his teammate's gone down in the meantime. That bomb finally committed to. That allows Stair to get into position. Yeah, good execution from Stair. Gizmi knows exactly where he is, though. He's trapped. Good flash to help Stair, but he still can't get the kill. And now suddenly it's just Zello. Have to bounce back. Big win coming in. Da. Hai, să sperăm că își revine a doua hartă, chat. Să sperăm că își revine în a doua hartă. Because... Hai că, pana mea, eu ales Ancient, să vedem, să sperăm că ce vine. Să zicem, dacă bat, deci ce s-a jucat până acum? Da, dar nu se știe la OG cu SO ăștia, e 10-9. La OG cu SO, dacă bat OG și bat Viperio, e groasă rău de tot. Dacă Game Legion cu NaVi, mâncați și dacă se întâmplă asta. Da. Ba nu există, dacă bat NaVi și Bait, de exemplu, joacă cu Fnatic. Ceea ce e un pic mai bine decât FaZe sau NaVi, zic eu. Dar să sperăm că bat și Prut.
Sperăm că bate Sprout să joace cu Falcons la 2-1, că e bat rău de tot game merge cu Falcons. Am bătează 0-3, mă rog, cu ei double gank din echipă. Bă, cred că o să plece, nu știu, o să se refacă toată echipa, cred, dacă fac 0-3 la rămără. Așa simt eu, nu știu de ce. Așa simt eu. Habar n-am. Ideea e că nici nu prea mai e pentru ce să te joci după, știi? Adică la modul, nu știu, chiar nu știu ce se întâmplă. Nu știu, chiar nu știu. Poți face multe variații, depinde de ce, depinde de cum analizează ei, mă, lucrurile, habar n-am. Nu-i bate, bă, calmați-vă un pic că nu sunt de proști, nici viperii ăștia. Pana mea, nu știu ce aveți, bă, v-am mai zis, toată lumea joacă bine în punctul ăsta, uite, aceeași viperio, da, cu Fnatic care sunt locul 12 mondial, au făcut dublu overtime pe Vertigo. Adică știu să joace harta asta. Dacă te bate Fnatic 22-20, e clar că știi să joci harta asta. Bine, ce nu știu e cât de bine joacă Fnatic cu Vertigo, ia să vedem, că putem să analizăm un pic acest lucru, ia. Au 64% merit Fnatic, că e clar o hartă pe care o joacă. Nu sunt proști pe Vertigo, hai să vedem, sper să cuceze pe Anubis. Pe Anubis ce merit mai au ăștia ea? Pe Ancient, pardon, au 400% din 14 hărți. Pe Anubis au 29% din 7 hărți, uite, dacă pe astea... A, nu, stai, au 17% pe Ancient ăștia, mă scuze, mă uitat la... Dar joacă mai, pare că joacă mai bine Anubis, în schimb. Dar mă rog, cred că e și diferența de adversari aici la Anubis. Dar mă rog, ar trebui să fie win aici, uite, 400% din 14 hărți versus 17% din 12 hărți. Versus, uite, echipe versus care au jucat. UK, CS, de ăștia, adică bine, aici au echipe mai bune, dar toate echipele bune văd că l-au bătut pe Ancient. La 3, la 5. Pana mea, au bătut ENS Academy. I-au bătut ENS Academy la 5 runde acum o săptămână. Cât de bine ar putea juca? În cât timp începe ea să vedem pe stream? Nu apare aici, nu? În cât timp începe meciul? A doua harta, nu? Bă, se poate, mă, se poate face comeback, nu e problemă de comeback sau așa. E vorba doar să-și vine din punct de vedere mental. Mental e marea problemă. Mental e marea problemă. Din punctul meu de vedere, acum, în acest... Bine, Zifon, Lau și Șter sunt de 3 ani în echipă, adică cumva... Berry, uite și tu, Berry, a și jucat o lună în echipă, dacă vine să credeți, au jucat o lună cu Berry, ești bun. Uite, schimbă aici. Uite, schimbă aici. Vine Guță, ia bench Zifon. Îl joacă cu Maze un concurs, îl dau afară pe Maze, vine Berry, intră Zifon iar, bench, refresh, se mută, mă rog, Berry iar, vine Azră, pana, nu știu. Nu știu cum poți fi demoralizat, pa, ești demoralizat. Orice ar fi, ești demoralizat, n-ai ce să faci. Salut, Jaxi, Pop jos love. Pop, Urs Robert Pop. Vedem ce se întâmplă în vară, nu știu, sau după rămână, dar asta e așa, că de ce discutăm noi, de ce schimbări s-ar face în condițiile în care n-au fost eliminați? Hai să avem discuțiile astea peste o oră, că avem timp de discutat. Că probabil o să fie, dacă se termină, nu că se termină 2-0, dar
mai durează oricum. Sau cu Pagini s-a terminat. Ca idee, FaZe cu ăștia joacă pe stream-ul mare și ăștia se joacă pe B stream. Sprout cu ăștia joacă pe B stream, adică la modul pana mea. Mamă, are un pixel aproape jumătate în stream oficial. Ia să facem un jocul ăla pe blast.tv, ia. Care e jocul la un chat? Play pickem, ia. Ce asta? Mamă, că nu vreau să laud să-mi play Counter-Strike. You have 8 attempts to guess the mystery CS player. Green boxes, orange boxes are close answer, are correct answers. Blank boxes are incorrect. Cool. Hai să luăm un jucător așa. Bună idee. La check-in. Nu m-am uitat, vrei să mă uit acum? Hai că mă uit acum și zic. Dai o comandă? Sau îmi zici tu ce vrei și dau eu direct de la mine? Doamne JAXI, ce bine arăți, ai făcut ceva la par. Bine. Am văzut și am luat de la ei. Ce lupele la ochi sunt ochelari de protecție. Bă, că am început chestiile aici, deja o să înceapă repede. O să înceapă repede. Ce, Doamne, iartă-mă să-mi iau eu astfel încât să mănânce corpul ăsta al meu ceva ok. Am găsit un om simplu. Paste, am mâncat ieri paste. Ia să punem aici, punem device. Naționalitatea apropiată, deci cel mai probabil este suedez. GW. Am nimerit naționalitatea, dar nu e sniper. Este un rifler din Suedia. Olof Meister. E rifler. Deci mai puține major appearance. Deci un suedez care are... Nu mă uit pe chat, că 100% voi știți deja. Deci e mai tânăr, un suedez mai tânăr. Rez. Oh, deci este țara bună și echipa, deci e de la... Mai puține, deci e de la NIP. Nauk? Nu, că nu e sniper, e... Brolan nu are? Mai puține decât Brolan. Păi cine o luăm NIP acum aici, nebun? NIP ia. Deci e suedez, e de la NIP. Rez n-are cum să fie. Am pus sau ce? Ce mai Plopski? Păi da, nu mai joacă Plopski, ești nebun, de 70 de ani. Seama Arăjana, nu mai știu, că nu mai joacă la NIP. A jucat până în septembrie, nu mai joacă de 6 luni. Hai că începe într-un minut. Un pic țeapă guess de player-ul azi, dar nu poți să te speri neapărat. Oricum, eram bine, ce ghicisem repede aici. Am fost eu prost că am pus JV aici la ăsta, că dacă puneam un rifler suedez era mai bine că îmi dădea și arma.
Bine, și Ore of Meister apare. Fana mea. Un pic țeacă. Welcome back to the EU RMR. Viperio have just taken map number 1 versus Sprout of Vertigo. That's Viperio's map pick under their belt. Now we head to Ancient, and this is definitely a more comfortable map for the side of Sprout. But also, it's one of the worst maps, rather, for Viperio. They played it 12 times in the last 3 months, and they have a 2-10 record. Yeah, I think the key thing with Viperio is don't worry about what they did before. They're here, they're playing the RMR. Jocul când a început sezonul de Blast, sezonul de Blast începe anul ăsta. N-are cum, e de la e jocul făcut la sezonul trecut și nu l-au updatat. Că sezonul de Blast a început anul ăsta, că anul trecut în decembrie a fost Blast War Final ăla, nu? Dacă mi-aduc eu bine aminte. Viperio are super happy to be here. Argumentul tău nu este în picioare, Vlad. So anything they do is a huge win. For Sprout, their expectations are much higher as a salaried team, and I think they're experiencing some firsts in terms of being disappointed, being beaten by these UK teams, having their egos hurt a little bit, because we heard Lounks in the pregame interview saying, you know, they thought they were going to be better than these UK teams, and they ended up getting surprised and destroyed. So they've definitely got to deal with something in terms of a leadership crisis. Az has just come in, there's not much you can really expect to do right off the get-go. It's going to take a lot of work to figure out how to get Sprout working. But we do know adică dacă dau mai tare, nu să mă mai aude de comentarii. They didn't win too many of them, but pretty much every single one of them was won by an individual getting like a triple kill or Viperio messing ăștia n-au salarii? Da, mă, nici Fire care au ajuns pe la Legend Stage n-au salarii. Nu e neapărat relevant chestia asta. And, you know, it would be a great shame for Sprout if they went out off the back of losing to both UK se pare la un full tilt. Are fața laudă. Ar bate pe cineva. Da, aș vrea să le dau niște mesaje după asta, dar n-au telefoanele, n-au voie pe telefoane. Adevărat, nici bune n-au salarii, acum asta să chat. Nici bune n-au salarii. Bată mă, și că pe gratis, că n-au organizații care să dea salarii. Te pui, hai, este membru. Bibano, Opa Valentin, Stefano, Andrei Roșca, Raul, vă pupă, bine ați venit. Ai cu 2500 de like-uri, chat. Și ai cu victorie, Sprout. Bravo. Stair takes him down, so now it's all on to Artis. The IGL getting up close and personal. Makes the dualies sing, and it's a double for Artis. A masterwork in the pistol. Yeah, that is brilliant from Artis. You can see the immediate relief of just winning that round. He couldn't believe it. And tot așa aici, bă, se bat separat, bă, izolează duelurile 2 la 1. De ce nu te bați pe stânga, Zifon, te bați pe dreapta singur cu ăsta acum, nu înțeleg, ești nebun, că dacă făcea pic în stânga se băteau amândoi, dacă îți făcea pic pe dreapta te ținea al tău, nu? Uite, șteri era. Really awkward 1v1 fights with Artis in the side, and he's able to pull it off with a jewel Berettas. Nu era Zifon, era Șteri. Șteri, și nu te bați pe dreapta în situația aia, nu înțeleg nimic, ești bun asta. Să mă răjean aici, și asta nu antrenezi. Okay, so all right, there's a few things we don't see that happen often. One's the extinct Nova on Ancient, not a map you often see the Nova on. Yes. And I've heard that Viperio's CT sides are a little wild, a little wacky on Ancient, so this is kind of maybe a taste of that. Well, I am enjoying seeing the Nova. You don't see that often at all. No matter where we are in the world, the Nova is not a feature. But we do see Extinct picking it up in a pretty good position for it. This boost, you can definitely nail a few headshots, a few quick kills with it in the close quarters combat. I thought he's about to let it loose there, but... Și cota mică au Sprout acum, în condiții în care Viperio ăștia nu știu ce ar ăsta, teoretic. Mă rog, au pierdut versus Sense Academy acum o săptămână la 3 runde, 5 runde. That's true. It's worth it. It's okay. Getting that one kill can be a little more difficult. That's the tricky part, yeah. Yeah, that is the difficult part. Against Glocks, though, honestly, it's kind of like a mini AWP at times. I feel like the range on the Nova is absurd. A mini AWP if you want, yeah. Okay, I can see the range, yeah, because it's kind of a tight spread, right? It's Bă, like a wide spread. La ce se întâmplă și la greșelile pe care le fac individual, nu mi se pare că e vina lui Berry. Clar, ar putea avea niște tactici mai așa, dar în același timp... Ana mea! And they should make a lot of money with the MP9s here, so the Velociraptors like, yo, the
dual MP9s just rattling away quickly. They didn't deny the bomb plant. So that's a win, actually, in my eyes for Sprout. That's kind of the best thing that could have happened for them in this scenario. And they don't get a single kill, but they get a bomb plant. So some extra cash for the next round. Yeah, I mean, that's a fine outcome. Că nu se vede rău They cuțitul, didn't chat. find anyone there, and in fact, that kind of makes it a little tricky now for Viperio, because they're going to have that Nova, they're going to have those MP9s up against the AKs. Do you want to keep the Nova is the question. Yeah, probably not, right? Maybe you Se just pare put one of prea these MP9s frate, and let them simt upgrade poate to și a pătras pe rifle. ăștia, vrei să te minte, adică, până mea, Like the ai lau knife ștergi attempt cu at the end from Zello with the smoke on zifon down, să-mi why trăgași not? toți trei. Nothing to lose. Didn't get it, but still gets an AWP. Yeah, well, this is the first real test for Sprout, is the fact that they've now got a gun round on their map pick. They got the AWP out for Zello because of that bomb plan. They got some extra cash. Bă, aici nu cred că e, aici, în punctul ăsta în care sunt ei acum și pe harta asta, e irelevant. Gen, tot ce le zice Berry sau tot ce le zice altcineva. Acum e doar de ce intuiție au ei, de cum abordează ei jocul, cum respectă timing-urile astea. E strict inspirația lor. L-a omorât pe ăla, n-a? Pe MMS ăla, sau vizorul să bagă peste ei. Adică e totul doar de cum văd ei lucrurile acum și de ce inspirația au. Nu e... Țin minte că n-am vorbit și cu Torje, la un moment dat de venise, m-am întâlnit cu el, mi-a dat tricoul ăla, când era din nou stație de retrogradare și a zis că bă, poate să vină și Guardiola acum. În punctul ăsta, noi trebuie să câștigăm. Dacă câștigăm noi pe teren și jucăm noi bine, uite ce se întâmplă, pierd ăsta, m-a reușit acum. Să mai gândești niciodată că vine cea din spate că am mai omorât-o, nu? Oh, doamne, știu că ești era aproape. And now can try to recover this round with 49 seconds left. Yes, it's now looking a little bit better after something started to fall apart thanks to Artist. Da, după ne uităm la NaVi cu FaZe. Stair was spotted and Artist felt like he could take that fight. Trebuie să fie 3 hărți aici, să nu ne uităm la OG cum o ia o rundă, o hartă. Spotted now, smoke deployed. They have got his number. Oh, playing around it though, trying to be a little bit chaotic here. Rotation on its way from Gizmi and Donut. He's just playing the time, but the spam comes on through. He's done very well to draw the time down though, and that means Gizmi can deny the bomb plan and so close to removing Stair, but a great recovery for Sprout. He had some blinder shots. That particular one down into his elbow to remove Artist was huge. If he doesn't get that, you know, the round's done. And I like how they're playing this weird style of Viperio. You can see Sprout not really ready for that second game, you know? So this is the style they have to play with, a little bit disruptive la on ce the ofertă CT au avut pe side. lau But a good round from Sprout nonetheless. That's la ce ofertă pe lau Sprout, oricum cred că o să construiască în continuare niște. Cred că din punctul meu de vedere, la cum a mers echipa, cred că Șter și cu lau, cred că sunt vreo secundă în vreun fel de pericol. Nu știu, nu cred. Indiferent cât de prost a jucat acum Șter, nu cred. Massive overperformance last round and immediately knocked out in the follow-up. But that has created a huge opening in middle for Sprout to play with, and we know how important mid control is for the team. Uite-l pe ăla, are băgat na. Nebun mă ăștia, na, să moară Jana. Splits become so much more potent. They have a lot of options available to them and a lot of time. How long does this 3-player lead on B last for? Yeah, they're going to start to get a bit of information down ramp. They're going to find it completely clear. MMS this time around didn't push out. He's tucked on in with the FAMAS. I think because they've seen so many aggressive pushes, they're just going to be ready for this. This is no way. They looked like they were going to clear it. At least they trade 1 for 1. Ah, che bine acum, That's a sign of some of these issues Sprout is having with communication, right? Because one of the players was ready for it, but the other just wasn't completely turned. Nevertheless, the trade is good, and the bomb will go down for Viperio. They're already assembling for the save. Yeah, they have to. There's no one near this. They've got no money left. They lost a player immediately in mid with no kill. MMS needed 2 kills, maybe even more, really, to make that round doable. Se pare că ce seamănă zără cu bătănă. It's usually a one and done from there, so just unfortunate for him and for Sprout. Good job tying up the scoreline 2-2. Vă mulțumesc de follow, boys. Asta, când să nu uitați un subscribe, chat, am cumpărat drepturile pentru toate meciurile de la acest major. Momentan suntem la rămăr, urmează Challenge State Legends, de aici o să facem pick-em-ul și toate chestiile pe live, adică dați subscribe. Fără emoții. Yeah, this is where the best of threes really allow the teams with the experience to flex, right? And that's why they get the elimination question maps, just to make sure that, you know, it's not going to be an upset coming through. If Viperio win this, then, you know, they've earned it. This is where it is tough when you see a team like Viperio who've been on such a big loss streak. And
The fact that they've had to change the roster so much because they just don't have salary, so they, you know, they mi se pare că l-au atât de aproape să bagi un pumn în ecranul ăla uneori. Is clearly the heavy weakness. You know, 16% win rate, 2-10 record. It's just not very good for them. So you have a team like Sprout who will happily pick that in the best of 3 here against them. There's a couple of maps Vampiro will be competitive on, and others I feel like they will struggle. Vreau 11-4 cu ăștia, ești nebun. Gotta realize that. They've got the opening here against Gizmi. What a buy here. 2 players that didn't save anything over. Got a USP and a Zeus. And then you've got an AWP Prins 3 în nas să moară Janeo cu ăștia cu bătaia. Zyphon once again just gets this mid control. Lol, uite-l pe extint ăsta la omorât pe joc cu SP-ul. Da, au intrat în B deja. That's a spam through the smoke to drop Zyphon. Giraffe doesn't have to worry anymore. He can now focus on this hit that's coming through. Oh, ce smoke a dat la o prost rău smoke-ul ăsta. Mă rog. The lack of armor really coming to hurt him. Yeah, the aim punch just kicked in massively there. Extinct will be kicking himself, but Sper să se bage la rundă ăștia. Hai, băgați-vă la rundă. Băgați-vă la rundă voi să pierdeți armele. Might consider going in, but with the lack of utility and lack of kit and lack of money, you might just want to save this AWP. Well, they're still hanging around. Giraffe has got a kill. Now switches to the AK. The longer they stand here, the flank's coming in. Instead realizes that they haven't started saving, so I'm just going to push up mid, get in behind them. And Viperia lose every one of their weapons. Yeah, that's the issue when you kind of got 1 foot in the door and 1 foot out. When the door slams, your leg comes off, right? And that's exactly what happened there. They don't get anything over. If they just backed out immediately, they don't get caught on that flank. They probably hold on to the AWP and maybe an extra rifle. And da, lor, uite cum l-am omorât și unfortunate way for it to open for them. But this kill's ridiculous. He's just clicking. He has no idea that someone's there. Yeah, that's just very unlucky for the Păi jur că UKCS ăștia nu degeaba le zice UKCS. Sunt cei mai random player, jur. And yeah, you're right in terms of like they're half in, half out. They didn't know if they want to save. They're hanging around for some exits, but at this level, if you're gonna hang around for exit kills, you are gonna be pushed. They're gonna seize that opportunity. La fiecare rundă în take those guns out of your hands. They buy up anyway, but they're lacking utility on the CT side. Stairs spotting out the gap. Does see the cross, but Gizmi's actually gone unaccounted for, but AZI turns around at the right time to find him. Giraffe falls as well, and Zyphon in mid has a fantastic read. Extinct had no chance there. MMS might have stepped up in that last round, but he's got nothing he can do here. Cine a dat bait-ul ăla? Cine te referi la This could be a very rough CT half for Viperia. I think you get away with playing chaotically in the first few rounds, but once you let Sprout start to settle into it, and you don't really have a way of holding mid. We see how many times we see the good teams like NaVi yesterday, how many different looks do they have of holding mid, or taking middle, or just how to rotate properly so they don't leave a gap in mid. There just isn't going to be that same level of preparation for a team like Viperio, so they're going to have a lot of issues in mid. This area is just going to be abused by Sprout. They're down to just pistols. Sprout gonna go up 5-2. Hai că ăștia, Viperio ăștia sunt exact echipele românești pe vremuri. Aveam o singură hartă să moară iară. Pregătită. Quite a meaty scoreline. And that's gonna be just great for the mental. Stair spots one in mid. Easy kill on Extinct. They need the mental boost too, right? Absolutely. I mean, no wins, no map wins. Yeah. Yes. Yeah, that's wild. Viperio have more map wins. Like that's crazy. Sprout looking to continue strong here in their pick of Ancient. Obviously, Nubis the decider. I think that'll be a brawl if we go there. That'll be very interesting. That'll be very interesting indeed. I'm actually hoping we go there. Yeah. I haven't seen Nubis yet. It's been a rarity here. A lot of teams like play it, but they don't play it. You know. Yeah, they don't want to risk. They don't want to risk it here on the RMRs. For the most important tournament for a lot of these sides, but. Stair comes out, another kill for him. Oh, okay. Zeus kill. The AK gets a kill too, and he's still alive. Finally, Azra hunts him down into the cave and gets himself a second, so recovers in the chaos. But Artist is a agent of chaos. He goes right through the Zeus into the upgraded AK-47. And Draft will fall to Zello. So on fire. Te pop, Dan, te pop. Bine ai revenit. Member, să rămână mult de tot. Sprinkled in there by Artist. Oh, that's beautiful. Jumping through the smoke with the Zeus, zaps him, picks up the AK, turns around and gets another. Love the slow motion. That's amazing. Degeaba să feriți la play ăsta, dacă îl făcea Mihai, eram în aer. Aia a mers, s-a dat damage.
comedic relief needed around, I guess. Un pic de tilt la lau. Au câștigat OG prima harta lui So. Ok, deci s-ar putea să bată OG 2-0. I mean, Extinct just got that knife kill on the previous map, and it just cut to the player reaction. He's just giggling to himself. He's very happy he's got a knife kill. I think they're just soaking up every moment being here. Timeout taken. Let Biscu have his Cătăline, m-am gândit la o carieră de baiter. Mersi frumos, aproape 2400 like-uri. Hai să ne ducem în 2500 like-uri, 100%. Putem face asta, sunt puternici. Hai, băieți. Hai, băieți. Hai, Spruti. They're going to need a lot of help here, and they beat the Molotov. Extinct's under pressure. It's quick. It's very quick from Sprout. They're right through. MMS gets a double. That's huge. That's a lot more than I thought he was going to get. And Gizmi helps out too. So they've slowed this down. In fact, Sprout are in a worse position. Yeah, not expecting the 3 players to be here. Thinking they could just find the space, and Artis is taking some of his own. Zello now in the 1v3. Gets past one, but removed by Giraffe. Viperio unul de face la un device cu monitorul. Nu știu ce să zic. Massive. The speed from Sprout. I thought the call would be kind of cool. They have a change in pace like that. I'm sure that was the idea behind it. Was Viperio? They won't be able to handle the space. They actually get before. Mă, dar erau oricum 2 aici direct. Na. Erau 3, na, nu știu. Able to recuperate, composes himself, gets a double, and yeah, 3 players being in that same position, just unexpected. Yeah, 2-1-2, working out for Viperio that round. And they're doing it again, so it is an interesting CD setup. A lot of times you'll see a 3B lean early just to be able to sort of take the initial control if there is pace, but Viperio happy to repeat things here. And in fact, one of the players went all the way through to B, so A, sorry, so 3 players there, which has left mid open, and Sprout have shown that they are happy to just push through here consistently. În sfârșit, playeri. Yeah, player de confidence, ești nebun. This is a massive throwback to Mirage on the 100 Thieves days. Hai că n-are să mai întâmplă. Sunt 3B, trebuie să... leave mid open. There's too many gaps here and no one's watching for it. It's easy for AZI. He's gonna love this. He can call it. L-a văzut pe Jimmy, gata, mă. Mamă, dar erau iar 3 ăștia, mă, că nu mai înțeleg să moră ăștia. Erau 3 direct, ăsta e stilul lor, 3 direct. Mamă, ce-am zis că se întâmplă o nefăcută. Dacă mora ăla de la boost ceva, Doamne ferește, că se uita spre bază și trăgea lui unul la boost, ăla era ascuns, nu-l vedea nimeni. Deja vedeam cum se duce runda în toate direcțiile. Deja mă luau amețeala aici, bun. Deja vedeam cum... Asta e bine și. The Counter-Strike Star Wars story, everyone's favorite. Te apop, Cristi, mersi de follow, Chetan, David, mersi frumos, băieți, nu uitați dacă să dați un subscribe. Deci când canter aici la competiții, ne uităm la competiții, deschidem cutii, tutoriale cu CS2. Facem de toate. Artist not able to save, they hunt him down. The hunt was there, successful. That's what you want to see. And that's the problem. They've got to address middle. And I don't know how they're going to do it so quickly, but they've just got to figure it out. It's interesting they go for this 3-player heavy commitment onto A after you've already successfully held around that way. Like, are you really expecting them to do it again? Yeah. Outthinking themselves, really playing themselves perhaps, but yeah, just adjusting to watch that mid control, because I think the most likely outcome of that previous round, you know, you try a pace change in towards A, doesn't work. You get absolute wrecked. So what is the most likely thing Sprout are going to do? It's going to go back to what was working more often, which was the mid control. So it's kind of strange to me that they don't have anybody even thinking about mid once you hear no presence towards A at all. So yeah, they definitely got to address that. Mid control is going to be a big issue here and already proving to be. I'm sure they'll try it again here on the Sprout side of things. Well, if it's working, why wouldn't you? See what the response from Viperio is. Obviously made it a lot more difficult to contend now with the spawns pushback. Tees can beat you there. Need all that utility to make it work. Yeah, MMS has had to go to an MP9 as well, and he's often an Einker player on his own, and he is on the A site right now. So that's not the weapon you really want for that job, so he's going to play back at default. Probably going to have to play really defensive around the box. In the meantime, Zyphon, oh, too easy. That's the AWP gone. Extinct peeks out, gets the trade. That's an important kill to find, and that AWP can be picked up. Yeah, that was an unfortunate setup there. Extinct is actually kind of holding for that, but he's tucked in a little bit too close. Should be on a bit more of an off angle, but Zyphon close to the edge, not accounted for. And they throw the execute smokes in towards B, which is getting them scrambling, but Extinct's found another. And he's still a massive threat here into mid. Stair wants to deal with him, and Extinct, oh, he couldn't quite connect. Good damage, but not a kill found. MMS rotating with the AWP that he's picked up. Cannot connect with the shot.
This guy's really low sensitivity, so AWPing is going to be very tough when picked up here for MMS. Misses the shot in Ce se întâmplă, doamne, pe hartă stânga-dreapta? And we're looking at a 3 versus 2. Sprout start to barrel back into B. Nu mai au nimic de cărat, asta e problema. Scoped in. Oops, sees one. That's an easy shot to hit. Zello thought he was covered off. And MMS just peeks into the open and offers up his life immediately. Now gives me Mamă, uite-l pe ăsta unde se uita. Hai mă, cum câștigați voi pe Vertigo? Uite-l unde se uita acum, mergea cu ținta în pământ. Yeah, good recovery from Stare there into the round, finding the kills necessary to keep them afloat there. It looked like Extinct was going to unravel everything in mid, finding both of those kills. But Stare, a safe pair of hands, their top fragger at the moment, one of their highest performing players just generally. Been a lot of talk about him actually. He usually is, right? But he's down there in the bottom 3 rated players in this entire event, and that to me is that's kind of crazy. Yeah, because he is very, very talented, and often when you speak about Sprout, even if they're going up against a favorite, he can sometimes be the most mechanically gifted player on the server. So it is a little sad to see him play so poorly yesterday, and I'm sure he's looking to try and recover that today, and has been a lot better so far, even in the map they lost. Oh, Deagle's out here for Viperio. Just 157 for Draft kill from Stare. Zyphon doubles up and no issues against the pistols. Clean as you like, Lucy. Yeah, it's beautiful. MMS misses the opportunity on Zyphon as he comes on by. He actually has some armor behind this Deagle, but, well, he can't go anywhere. Zello has him locked in. But maybe he can walk under the scope. Te pup, Adrian. To be the flick down La ce fază el cu papletenii? And he connects. Very nice. He does. La ce fază cu papletenii? Că cred că a postat deja vreo câte episoade a postat. So I'm going to go and have a look and compare, you know, Zello Sense as an AWPer versus someone like MMS who has ridiculously low sensitivity, and talk a little bit about that, because when you get to this level, those little details really matter. And so we'll take a look at Zello. His sensitivity is 400 DPI and a 2 sensitivity. That's pretty normal. That's a pretty common sensitivity. It's actually a little low on the AWPing end. It's low on the AWPing end, but that's like a normal rifling sensitivity. Yes. Now I'll find MMS. This might be a little wild. Where's the M on the Danish keyboard? That's crazy. Well, while you find that, they are executing onto the A side at the moment, but there's actually nobody home for the Viperio squad. Nice and easy. Yeah, although that smoke blooms a little late, and that allows Extinct to find a kill. MMS, as you mentioned, his name is sitting behind the smoke. As it goes down to 4 HP, MMS just swings on through, finds one, can't quite get the follow-up, but Gizmi, he's dropped the bomb. Zello somehow finds one through the smoke, but Stare was on a late lurk. He's going to be arriving to the party after everybody's already left. Yeah, good job done from Extinct in that multi-kill. Now the bomb in a difficult position. Măcar să mai scoată arme, că ăștia au bani oricum. Recovering that and the round, but Artis is going to make it possible by coming in on the flank, catching the low HP player. If it was passed on, so he could switch to the sidearm and take him out. So good work coming through. And for MMS, that sensitivity is 1.5, 400 DPI. So when you're playing an anchor player, you're gonna be pretty tough when you're like turning away from flashes. You're gonna be in a really tough spot in terms of having to deal with multiple opponents coming in. But if you're dealing with these kind of angles, which we're seeing him, just one aim, if they're coming through a main, the adjustments are really accurate, and that's why he's being pretty solid today. I think he's been getting a lot of those fights. 1.51 to be specific. Yeah, 1.51. What a weird sensitivity to choose that you've just got that extra 0.1 in there. I wonder how he's come to that, but that is really interesting. Maybe you just like slided it. You know, like a lot of people, it's like what they had is like when they were young, and you just don't change it. Yeah, that's probably it. You've just come up with a random number, and you're like, oh, it works. To be honest, that's what I did. The 0.01, it matters so much. I just picked Scream sensitivity. That's a smart way of doing it. Yeah, I just looked it up. I was like, Scream hits the most headshots. I want to hit the most headshots. I'm going with Scream sense. And I hit less headshots, obviously. Well, can't all be dinking the heads. Hit to 4 for Sprout on the T side. Definitely enjoying the second map a lot more. Already gone beyond the rounds they were able to find on that first map of play in this best of 3. If you are just tuning in and wondering the stakes of this match, it is elimination here in the RMR. Go out here, you are 0-3. Viperio lead on map 1. Ancient 4 rounds of CT side so far.
Would like a few more. Maybe MMS's swing in the middle with Extinct could go a long way with helping that. They've got 2 kills. They've lost 1 single player. And now Sprout look to try and trigger the attack into the B site. Artist spotted everything here, but he's caught out as he's trying to retreat. The Molotov behind him. Gizmi trying to come and support. There is a slight gap in this smoke, but he's just walking on through. Giraffe was looking down to avoid a flash, but not even needed. Gets a kill delivered on a platter, and Gizmi tantalizingly close, but can't quite spot it through the smoke. Zello's found one onto Giraffe. Te pup, Costinel. Mersi frumos că ai revenit cu membru. Un an plus, să rămână. Stairs crossed. Zello now is in an uncomfortable position if he wants to go for the plant. He's really trying to figure out what that ramp play is coming from. He doesn't want to plant just yet. He's trying to slip away. How has he hit that? Oh, what a flick. Gizmi should have locked that in, but Zello reacts faster. And that might be the punishment, because now they might just go A. Because they realize that Extinct is probably rotating over this side of the map. If they can slip their way to this A bomb site, Extinct is nowhere near to hear these steps. He'll just have to wait for the plant. Extinct's the mid player, and you haven't seen him in CT. He must have come all the way back through lane, and that's exactly what Sprout have read. Bomb goes down, and Extinct can't do anything. I mean, he's got no kit, but he is considering giving this a look in, making his way over. No, thinks better of it. There's an AWP to be recovered here at the very least, but what a round from Sprout to put that one back together, and it was some great kills there coming through from Zello that really enabled it. Zello should have died immediately upon that peek from Gizmi from Cave. That really looked good for Viperio. I like the initial mid play from them. They have a couple of layers to challenge mid, and they come out on top of those fights. And then the B play looks good as well. But Sprout, when you've got a player like Zello, you can sometimes have one of those pop-off rounds. You've seen that over in Vertigo. This is what we're talking about with Sprout, when they have that ability to win off an individual, just making a big play. Zello, în afară de arta trecută, a jucat bine până acum la rămură. E singurul jucător care are rating pozitiv din echipă. Dar trebuie să joace bine și spawn, frate. Să moară Jana de nou. A fost rollercoaster, dar dacă trec și de perioada asta, n-ar fi rău. Hai să vedem. Se întâmplă, Doamne, iartă-mă aici. Iar s-a băgat ăla din A? Nu, s-a băgat de Heaven. Ai, n-a încărcat și n-a avut gloanțe. Oricum ești pe amândoi acum. Cred. MMS ăla știu că e player de aia, clar. Și se joacă aici, stați liniștiți, e calculat. It doesn't feel doable, so Artist is going to just save on the other side of the map, most likely. But MMS is still hanging around. Era greu să câștige la O2 aici, că i-a fost ăsta strafe. L-a prins direct, era greu. Dar nu se bagă la rundă, fii atent, ăla salvează, ești bun. Yeah, what are you trying to achieve if you're MMS here? Like, there's no advantage to even killing everyone. Uite, Doamne, ce se întâmplă. This is UKCS. Bravo, bravo, fată, cum te chema? Bravo, fată, bine ai zis. Moară găsește acum. Moară, nu mai conta. N-a stat la bani. And I think he's even wondering, like, look at a man that had no idea what he was doing. Why did I do that? Why did I do that? Zello, he just thinks it's fine. Oh, what is happening here? There's a guy with his knife out. It's a horror movie. Yeah, well, I guess you can only laugh at that, I guess. Well, he would have much preferred an AK to this round, I'll tell you that much. Instead, it's the M4. I mean, it's not the worst case. Still has everything he needs, but... It was the worst case of that round. Nu știu dacă e meci de major sau mă uit la ziua de CSA lui Andu. De ce se face bully către Rădulescu, mă? Cu echipierul de la Cupa Prietenii. Aici a forțat un pic. And he gets caught. So Zyphon is down and out, eliminated. And now the rest of his attack is towards B. Lounge just rips apart Draft. They smoke off Gizmi, but before that smoke even pops, Lounge hits the headshot. And now we're down to the 4 versus 3. Viperio having to make a retake. They have to go for this last round of this first half. And this B site did not hold water. They have to try and fight their way through here, but look at this setup. Stair has the angle. 2 players are low HP, so certainly is doable for Viperio. Flames come on over, but they don't connect. Lance can still now hang out, and X6 found one though.
catching a player as he runs through. That trait immediate Zello strikes with the AWP. All now onto Artist, taken down through the smoke, and that is going to be an 11-4 half going the way of Sprout. Hai mă, Lonix, mâncați și curat. So I just immediately like. We saw some recruit. He started talking trash a bit about Copenhagen Flames. And Oh, no way. Hey, I'm gonna catch one. It's time. Ai zis 11-4? What is the gauntlet? No. Ana mea. Am și o gura mea de babă. No way, this is last place. It went really badly. I wouldn't say it's good, because I would say it was great. Let's go, baby! As Cadian prepares to take on his toughest challenge yet, let it be known it'll take more than a hero to beat this one. We know he can lead his team to victory, but can he go at it alone? It's time for the Gauntlet Challenge. Te pup, Nicule. It's time. It's time. La cât ani? La 2 de ani schimbi pe 4 ani? Yeah. Gură de babă. What does the Lone show have for me here? Rings off, you know. Step 1. Let's go. Ring. Okay, let's go. This is the one, guys. Off to a good start. We go for the quick entry. No look. What? Buck. Everybody saw that. No. Yes, let's go! Okay, I think there might be some system to this is where the boxes will hit or what. I'm not sure. Oh no. Ma, păi n-ai poți să pici, nu poți să calci nici pe alea. Nu poți să calci nici pe alea portocalii, nici te și lovesc alea în cap, hă? Fă săritura aia, mă, bravo. That's it. We're done. Dupree, he doesn't know what to do about this time. It's too strong. Yeah, I'm number 1 now. All right, guys, let's give it up for Cadian. Come on in, Cadian. Well done. Take a bow. Calm down. It was good, but calm down. I'm going to ask for your signature in a second. You're really burning calories on this map. To be completely honest, Te scoră 11-4 la pauză. Dupree don't stand a chance. Dupree don't stand a chance. You heard it here already. Well, why don't we make it official? Let's see if he lived out his dream of beating Dupree. To find out, we'll have the assistant, roll out the leaderboard assistant. Come on, let's keep it moving. Don't go out all night. Don't be alarmed by how long it takes me to write this number down. Just be happy it happened. The submission here from Cadian to the Gauntlet Challenge to see if he could beat Dupree. Did he do it, folks? That's right, they finally gave me my own show. Watch the Launder Show exclusively on Black TV. Hai, mă. Nu pot să cred că n-a zis dacă l-a bătut pe Dupree. Te poți califica și cu 3-1 Legend Stage, te poți califica cu orice... Da, dacă are Bushholz de la parcă. Ce bait adevărat, îmi place de Blast, oamenii mei, ești de bun. Eroi nu joacă calificări, joacă, dar sunt în cealaltă grupă, mă. Bă, deci... Deci, ca să înțelegeți care e situația în acest moment particular, în acest moment particular, ca să înțelegeți care e situația, să vedem când încep meciurile alea următoare. Blast ăsta ține până duminică, inclusiv duminică. Când începe Europa, mă, chat? Europa începe marți. Marți începe Europa și joacă Heroic, Cloud9, Big S, Vitality, Nip, Spirit, 9, G2, Eternal Fire, Astralis, Mountain Nation, Aurora, Forze 500. E stacked rău de tot ce ăla. Ia vezi smoke aici, zi de smoke-uri. Aha. Aha. Oh, that should not have happened like that, but it has. AZI just taps him through the smoke, and there's not much you can do about that if you're Viperia. You just kind of have to accept it. Put the bomb down and hope you can win this 3 versus 4. Fantastic start to the round. Uite pe Gizmi ăsta, a rămas în mijloc cărții. Ia mă, că-s morți ăștia pe Ancient. I-a bătut NC Academy. Ia 2 secunde. They come off it now to swing him together, and that's exactly what will confirm the round win. Sprout have 12.
Yeah, that one's just a bit rough of Viperio, right? You just lose a player through the smoke just to a random shot, and I actually kind of liked what they were doing there. That smoke execute's quite fun, right? Vă las un minut să mă duc să iau comanda fără mine aici, da? Și după facem mukbang ciocănitor. Hai, bă. When you just negate that by putting the wall smokes, which isn't an actual execute you see too much, but quite doable on a pistol round because you can't really spam through it unless you're AZI, of course. I really liked the idea there, but yeah, just got scuppered at the opening hurdle. Yeah, AZI's definitely just gonna laugh at that one. That's damn okay. Well, first shot through, headshot, of course. And Viperio, they're gonna buy right away because they got the bomb plant. Means they can get a really good force buy. So 2 Galils, an AK-47. Deagle Tech 9, decent amount of utility. It looks like just an A execute coming in. They'll smoke out Donut. And just try and play in towards this site together. And they're very good at playing as a unit. What a shot. Oh, Artist right through the temple in both ways. But Zello lines up 3. The FAMAS very clean to take down 3 of the Viperio side. And Azar comes through, fills the gap that was left open by Zyphon. And there's no issues. They don't even really get towards the site there, unfortunately. Yeah, that one also really hurts because you found such a great opening kill. I mean, it looked like Zyphon was just ready just to spray them down as they came out. The wide, long angle with the A1S, such a difficult position to clear. The Galil comes out ahead there. And then Extinct with the FAMAS gets a triple. Absolutely insane play. Giraffe's just hoping for someone to maybe come and get curious, but it feels like an unlikely outcome for him. So Sprout about to get their 13th, looking like a completely different team here on Ancient. Although, okay, Giraffe has found Azza, brought down to half, spots out another player on the jump. A lot to work with here, and he's just taking damage, peppered constantly. Easy enough for the M4A4 to take him down. Yeah, Zello's smiling, and we didn't see that at all over on map number 1. So you got to be happy about this. They have that grid opening, shown on the Zyphon. Zello plugs the hole with no issues. So Sprout a few rounds away from closing out map number 2. Anubis as map number 3, as you pointed out, Lucy. That's going to be exciting. And we have got another series going on right now as well. Sol versus OG currently live. That is also a 0-2 elimination game from the RMRs. Currently Sol 1 map down after losing their map pick Vertigo versus OG 16-11. OG's victory on map 1 led by Nico. Flames in behind. I will say the exciting thing about Anubis is it is Viperio's, you know, the second best map in recent history in terms of their performance on it. That's at a solid 43% win rate. So I think that's going to be an absolute brawl. Yeah, you'll definitely see a better look for Viperio on that map. This one, obviously the worst in their map pool. You're going to have issues having a deep map pool when you have no salaries and no investments and can't commit as much time to it. So 13-4, likely to be 14 in just a few seconds here. Cello with a double kill. Nearly comes away with more than that. The elbow push not working for Viperio. They're just held back. Looking at the lack of options for them, it is a little unfortunate, but maybe they can turn their attentions to A. If they could overrun Zyphon here, maybe they can get a bomb plant, but that will also have the issue of Zello starting to backtrack here, so he's going to have a fast rotation, and Zyphon, he won't be overwhelmed. In fact, he'll hold down for 3. Yeah, good stuff, even with the ding coming through, able to stand strong, find them all, clean them up with the M4A4s, easy as you like it. And, well, not being the most inspiring T-side so far from Viperio. This is really going to be the last opportunity we see from them. 14-4, ăștia suntem noi cu adevărat. Altfel intră Ghirosul, chat. Yeah, this is pretty much the T-side for Viperio. They haven't had the gun rounds, right? So this is the first T-side show we have. Mi-a plăcut lucrul de pe lumea asta și cel mai relaxant moment pentru mine, chiar mai relaxant decât atunci când mă uit la meciurile lui Real Madrid, este să mă uit la counter. În momentul în care mănânc. Prin urmare, Omre, 19 cu 9 guțe, ai luat un punct sau ce se întâmplă? An artist, he takes him down and takes a lot of control with it. Da, vezi. That's much better from Viperio. Some speed through red and Cello. Oh, draft! Don't you do it? Just Leo. Forget seeing that. At least he got the kill. At least he got the kill. If he had died to that, I would have faced him. But
As they're trying his best to make it expensive, and he's doing exactly that. And this is how quickly a round could turn the other way. Extinct came off the plant and nearly died. Yeah, you know what? It's never comfortable watching. No, because if Draft goes to the knife, gets killed on the Zello swing, Azur just got a double kill, right? Imagine a world where Zello and Azur both alive, and it's a 2v2 or 2v1 situation. This is why. This is where the details can come in. They laugh it off now, but it could have been a crying situation. But there we go. They win the important round, Lucy. Yeah, look. You said that was their T side, and well, we saw some interesting stuff. We saw everything we need to see, I think. Yeah, that sums it up very nicely. Let's see what they can do now. Good flashbang. Gizmi looking for the frag. Is able to find it. No, it's just what? Mid-air. The scroll How has he got away with that? Somehow makes it work, and now Zello has to get on out. What am I watching? What is that? The jumping finally lands the shot after a wild spray. But it's worked out for Viperio. They've got 3 kills to open up round 20. Make it 4 as Gizmi just shuts down Laux. And the money's gone for Sprout. So Viperio has some space to stretch their legs now. Zello's not holding on to this. They are already in position to hunt. His exit is locked on in. Unless he can find this 1 kill onto Giraffe, then he can actually escape. And oh, nice no-scope. Everyone's going to be hounding him, even swapping to the AK just to help with that exit. Well, that's the ult blown out. Oh my god. Well, it might make it difficult to get to it, but good round out from Viperio. Really good entries. And they keep it clean. So they've broken down the money for Sprout. So it should be another round at least collected here for Viperio. They can make something of this. I think Hawker was bringing up on map number 1 saying, sure, you might get shut out, but you would love to at least have a little bit of momentum at some point going into the next map, right? Because you don't want to be in a position where you just get absolutely shut out and you feel a little cold, you feel like you can't really compete. Whereas if you get a few rounds here and there, you're going to feel much better going into the next map. 7 feels like it should be pretty doable here, although I'm a little worried now. That spray not encouraging me. Extinct is very low. Stairs found long with that recovered AK, and they're running on through, but AZI goes on down. And now it should be easy enough for them to recover. Yeah, AK for Stair here. He's might just think about grabbing that for the next round. In the Blast TV poll came up that. Mă mai duc să mai iau o comandă chat că văd că se face ceva pe aici, ha? Ziceți, mă duc dacă vreți, mă sacrific. I'll take one. Me neither. I haven't done it, but maybe I'll have to do it. Do it now. Let's do it. Well, we could probably do it right now, actually. Yeah. So I always suck at these. What's the website, Dinko, for everyone that wants to play at home? Blast TV Counter-Strike. That's pretty easy. Blast.tv /counter-strickle. Strickle. Yep. You can guess today's CS player. Lucy's going to try it right now. You guys can do it at home. You could also go over to Blast TV and compete in those, or interact rather with those polls. Not everything's a competition in life, even though that is the most fun. And we're certainly seeing more of a competition on Ancient now as Viperio starts to rack up a few extra rounds. So far, Lucy has gone for 3 players, and it has not gone well yet. The weapon, the AK-47. That's all we've got correct so far. At home. Yeah, there you go. That's all you're getting. That's all we're doing, and that's all you're getting as a hint. They use the AK-47. Really narrows it down. Well, the pack of T's now making their way out mid. Viperio have been pretty good at getting this mid control, particularly Gizmi at the front of the attack, but this time walking dry into Donut. Zello has placed his AWP perfectly to pluck away that first player. And Viperio will just leave the rest of them inside of the Donut. But you can't stay here forever. They're not even actually holding Donut actively either. They've put everyone in towards mid, hoping that the smoke acts a bit like a wall and turns Viperio around, which at the moment it's just caused them to pause. This little HE doing some chip damage. I don't feel too comfortable about Viperio's positioning in this moment. This is odd, isn't it? No lurk player to find space elsewhere. You're in your head, you're losing all of the control right now. They could have pushed B, they could be in cave right now. They're in a line though. But they are so passive, it's kind of crazy. They could be anywhere on the T's as well. Neither of the teams have information right now. Going in dark. Eventually, it has to be Sprout to get that info, so they're going back over to B to see what's up. And that does leave somewhat of a weakness here towards A. 35 seconds, here comes the utility. Az is out towards CT. He's got Zyphon and Temple to help him out.
throw some utility rolling down. Here comes the rotation. It's got here very quickly. Are they barreling back? They've got the kills in A, but they're going back through middle because Extinct got through the red room and he went back through middle, cuts off Stour, and now he can hold the rotation as the bomb goes towards B. How have they managed this then? Extinct single-handedly bringing Viperio into this round. They were suffocated into mid, had no space at all. But Extinct faces into mid and finds both. That's a great mid-round call. That is a really tough round to find your way out of, and they figure out the path. So instead of committing through A and feeling pressure because you have no control elsewhere, you feel like you almost are forced into the site you've just got the kills at. But the call to go back, let Extinct try and make that play through red room. He does a great job at taking out Stour, then cuts off the rotations from A, and they can just send that bomb back into the B site to close it. Really good work from Viperio when they were given so little to play with. Yeah, especially because as soon as they start to throw the execute on towards the A bomb site, AZI drops that smoke right in their faces, even gets the kill onto They're hunting as well. At least they get Zyphone with the AWP. Looks to save. But yeah, that at least they have an AWP here for Sprout, but it's still pretty rough at the moment. All right, well, yeah, this T side starting to get some legs on it. Some good examples of the mid-rounding here after they got a little bit lost in it after the initial engagement in mid. But the recovery, that's the key thing here. Bă, nu mai faceți bully că nu e vina mea! And a reset for Sprout. Salut, colegu, respect, stimă și respect. Alexandru, suntem în finală. Held back at Donut right now. Mă rog, un lucru care nu se poate spune despre Barcelona. N-a putut. Mici astea, mici. Don't have a whole lot of info right now. They're smoked out at red, but it looks like they want to try and take middle again. Perhaps just jump spot, see what's going on. They brought the AWP over here too. They want to challenge mid somewhat. The boost was a smart idea. Just neither of the sides landing the shot. I love this because the entire point of this round by Pyro is avoid the AWP, and well, actually the AWP comes to them. MMS, patient, waiting, delivered the kill, and subsequently should be the round. The AWP picked up now in the corner, and okay, AZI tries to make it work. Ste has found 2 kills with that recovered AWP. This one is still cooking. Nardis is in danger. Ste, though, not finding any kills. Gizmi locks off Zyphon. Now all they need to do is avoid Ste. They know exactly where he is. And now they've got him pinned on him. Gizmi has one side, Artis the other. Oh, he's down to 3 health. Artis is close, he knows he's done the damage. He knows he's got him locked in and he will close it out. They're starting to pull the comeback here. Viperio starting to get this T side going. We know Ancient has shifted now to favor the T's. Sprout looking to have their say, let Barry back on the mic. Timeout needed. They feel like Viperio are making them sweat now. Not quite the dominant first half here. Viperio showing, I mean, you know, Ancient has moved towards more of a T side, right? And Viperio proving it here. Feels like Sprout are running out of answers. It's really just Zello finding a few good moments, and that's been it. Well, Zello can't be the only player doing anything right now. Needs to be much more of a system here on the CT side for Sprout to close this out. At least they only need 2 more rounds. Viperio, obviously, the full comeback, if they want to win in regulation, they have to be flawless here. They can't afford to drop a single round. Azur, he's challenging mid this time a little bit more aggressively. He's close towards elbow. Oh, Viperio look to fight him. They're held behind the utility, and this will actually allow Azur to get on up. He sees the boost, but he can't do anything about it. He does some damage to both players on the boost, but doesn't take any of them away. Azur falls, and the aggressive mid play, the risk doesn't pay off. Another opener here for Viperio. Artis coming on through with the AWP. Zello going to do the same in mid. Trying to take back the ground lost by AZI. Is currently being held. Instinct is nearby. Zello peeks on through, finds him as the flames come on through. Now he's repositioning towards lane. That bomb still has to cross as well. He could unravel everything. T's are split, but doesn't matter. Gizmi finds him.
Stair holding the cross, just couldn't connect enough onto MMS, but the nade will certainly do enough. Stair steps in as well, and Sprout got 2 kills back. And those 2 kills put them a player ahead in the final 40 seconds. The bomb still making its way to the site, yet to go down. So they'll tap it and try and force some spam, some fights, some peeks. Eventually, they will get close, and they are so close. Stair goes around the corner with Zyphon, and they execute them for 15 rounds. That was brutal for Viperio. They found the opening kill. They even caught Zello on that rotation coming on over, and it felt like they had all the pieces there, but the rest of the CT defense stood strong on the B site. That nade kill coming through, and then a good ending to close it out. Get to see that one again. Utility just great there. Stair catching the player, pushing the smoke. Utility just a little bit better for Sprout. Yeah, and AZI very happy with how things have gone here for Sprout on this map. I'm sure they'll feel like a pressure off their shoulders to collect their first map win. Will it be done in this round? They're gonna look to resist, and gives me. He just hits the headshot straight away up towards Stair on the platform, and now Cello, it's a close angle, and he's often very good at hitting those quick, close shots. He'll drop back into Donut, and they do not follow up. They do not want to chase that AWPer into the site. Yeah, good follow-up frag after losing the opening again, and now they're reaggressing as they're getting on close. Has the support, so they can watch both of these angles. He's to be definitely aware of something here. Sprout have shown they like to reaggress into mid. We saw it last round with Zello. This time Zyphon and AZI are here. Good flashbang, and immediately AZI swings around. That support is there, but might not even be needed. Zyphon doubles up, and now AZI can swing on out, dropping the bomb. Giraffe, the only one remaining, has to now find 3. AZI has his number, spots him out. Giraffe knows it. The Giraffe 1v3. He's been good in this tournament, but this map has been a struggle for Viperio. Sprout finally get a map win here at the RMR in Copenhagen. Will they be able to close it and stay alive? We'll have to find out on map number 3. Haide, tată! Haide, tată, hai să vedem. Altceva ești de bun harta asta. Nu prea am mișcat Zyphon ăsta, dar am încredere în el pe Anubis. Am încredere în Zyphon pe Anubis. I think it has to be last 4 finals, I think. That's 4 finals in 2021 in Copenhagen. Yeah, with the last dance of the French team. That was like so fun to play. Just we did the final against NaVi. We had a lot of fun moments playing against Australis just before in semi-final. Like just I said that a lot, like just making quiet the crowd. Yeah. It was pretty fun to be honest. 1 la 1 chat, 1 la 1. Urmează Anubis. When the French team urmează Anubis. At some point and we had that war final. Să avem sticăre cu guță, au stat o hartă. Trebuie să accept harta asta și încă 2 meciuri. It's still emotional for me to talk about that because that was a really good moment with the French the team and most likely with Extase we had like a really good like chemistry together and we did a lot of things together. So but yeah, it's a good memory. Ce să și faci, mă, chat? Ok, bine, mă. E bine. Lau și guță și șterg pe harta asta, nu? Da drumul la brațe, guță. Acest rămură 1.16. Nu e rău. Singura hartă câștigată. Soșu a pierdut harta lor, dar pe counter pe asta bine ar putea să întoarcă OG pe counter. Pana mai să vedem Anubis cum stă Anubis. Că Anubis e gros un pic. Ia să vedem. Ia să vedem ce skin-uri sunt astăzi pe stock pe Hellkiss. Ce am aici ea? Ia să vedem pe stock ăsta. Pe PGL, ESL sau Blast pentru Major? Bă, pana mea, toate au plusuri și minusuri. Ia vedeți că e dopul ăsta pe stock. Sper să fie tot ăla cu float mic. Sper să fie tot ăla cu float mic, ia să vedem. Da, proiectul se greu pe Windows 11? Da, încă mi se pare că proiectul se greu. Și am și optimizare făcută, adică...
Și ai la festivalul ăsta să mă uit la meciuri, voi, FRL. Nu scos hidrofonicul ăla imediat. Nu merge, nu era pe stoc, l-am schimbat cu alt item. Ia. Ce se întâmplă, mă? Iar nu merg trade-urile, mă, chat? Mi-a trimis băiatul la 5. Ba da, a venit. Este așa un pic. Tot ăla e, mă. Bă, chat, merge ăsta cu float-ul ăsta 008. Cum îl acceptăm, chat? Cum îl acceptăm? De pe telefon? Cum să încerc? Să nu-mi dea cancel la trade. E Black Pearl sau... Mă rog. Ce site e acum de vândut skin-ul pe barela? În descriere și adope. Am scos și skin-ul de pe Hidrop și a zis că e picat și se goie inventarul. Nu, uite, mie mi-a trimis trade-ul, a mers. Hellcase better. De pe telefon? Să încerc de pe telefon? Hai să încerc să acces de pe telefon, chat. Poate merge de pe telefon. Nu merge, n-am inventory helper ăla. Cred că nu l-am. Stați că încerc de pe telefon. There was an error. Mă, mi-a dat accept de pe telefon, mă. Mi-a dat eroare. Nu merge, mă, chat. Nu pot să dau acces de pe telefon. Uite, mai încerc 11 secunde, dar cred că a dispărut trade oricum. Mă, nu pot să cred așa ceva. Mamă, mă chinui să scot un skin de 4 zile, ești nebun, mă chinui. Îl prind pe ăsta pe... Și îmi place asta, vezi că îmi place și cum arată așa și are și float mic. E bun, și cumva nu mă lasă, incredibil așa. Și acum nu mai apare la trade, ce crezi? Oh, doamne, cu trade-urile și cu inventarele și cu... N-are treabă, ce e router? Nu? Ți dau restart la router, ce fac? Dau restart la live să accept un skin? Te-au în spanac de skin. Îl scot altă dată. Chat, nu uitați că aveți aici mare giveaway, da? Mai are 2 zile și 3 ore, da? Și puteți să vă înscrieți. Depozitați $5 cu codul JAXI și intrați în giveaway și aveți și bonus 10%, 75 bonus la logare, adică luați vreo $6 practic. Câștigați $1 în plus dacă vă logați și toate astea. Și cu banii aia faceți ce vreți. Codul folosiți aici, uite. Bam, băgați aici JAXI. Câți? Și mi-am adus aminte că mi-a zis de ochelari și nu cred că m-am arătat. Nu merg trade-urile? Da, nu știu, e o problemă mare cu trade-urile, sincer, nu știu care e faza. Nu știu care e faza, asta este ce să și faci. Iar de ochelari, v m-ați întrebat de model, îi găsiți aici la natural. Ăștia i-am eu, acest model. Exact acest model. Este clar cu protecție pentru lumina albastră. Aveți și cod de reducere dacă îi adăugați în coș. Nu am eu cod de reducere, ești nebun, să am cod de reducere în curând și la... Uite, codul JAXI, simplu. 15%, 75 de lei reducere. Dar mă rog, sunt multe modele aici pe site la Lunar. Eu am mai folosit și în trecut, dar acum a devenit un pic necesar, din păcate. Stau mult la calculator. Mai sunt mai multe modele și de gaming, mai multe BO3. Uite, ăștia sunt foarte frumoși.
Mateo ăștia. Și aveți și opțiune dacă vă place o pereche, de exemplu, modelul ăsta aveți opțiune să-i probați online dacă vreți să vedeți cum arată. Aveți web aici și îi adaug automat pe cap. Deci toți gâlii sunt grași? Bă, pana mea, s-a nimerit să fie. Cine e gras? Știi care e gâlul de la ăștia? Bine, de fapt e greu să nu e nimic, că par 3 grași. 1, 2, 3, par 3, nu știu. Vedem. Da, nu merg trade-urile, n-ai ce să faci. Fără rentilă galbenă nu au, bă, nu cred, nu știu sigur. Dar de ce se deranjează rentila galbenă? Că asta e și ideea, să-ți oprească. Cred că există, nu? Clear, ăștia, că l-am clear, uite. Ăștia blochează 35% din lumina albastră. Ăștia blochează 35%, iar ăștia natural cât blochează? 65%. Pana mea, bun și ăștia la 35%, sincer, adică, dar tot mai trece un pic. Dar da, există și ăștia de protecție. Aceleași modele, doar că diferă, nu. Protecția, uite, ăștia au și un plus 0.2, se vede așa, un pic mai zoomat. Ia uitați-l pe Conacul, scopul lor este să odihnească ochiul, nu cum arată. Conacul, TikToker de mare angajament și doctor oftalmolog în timpul lui liber. Nici nu poți să te superi. Cu cine va juca Game Legion depinde de rezultate foarte mult. Depinde de harta asta, depinde de rezultate. O să facem calculele acum, după Best of 3 ăsta, adică după ce termină la SOC cu OG. Mamă, dar la de ce durează așa de mult, fratele meu? Bine, de fapt, dacă stai să te gândești, că se termină harta asta la... Derby aici au fost și probleme tehnice oricum. Mai ales că stai și pe stream-ul main. Bine, de fapt, dacă îi întorc ăștia acum și bat 2-0, nu mai contează. Conac e doctor oftalmolog, mă. Nu, chiar, ideal, da. Eu mi-am luat unii care să și-mi placă cum arăt. Dar, da, important este să se odihnească ochii. Bă, nu. 0.2 la nu te afectează. Eu am folosit mult pe aia cu 0.2. Am și cu 0.2. Am același model, dar pe negru. De-aia am pus pe ăștia, m-am obișnuit cu ei și am zis să nu schimb. Poate la un moment dat se pot pe aia. Că mai am niște rame pe aici. Sunt 14 undeva. A, uite. Lângă adica și acolo. În 4 minute începe meciul, chat. În 4 minute. La SOC ăștia cât e, mă? 5, 2 la 2, hai să vedem cine are ronda asta. Asta bună la ăștia depinde de buget, mă. Este gol la național nu se face cine să joace românii cu alte țări, o să fie ESF anul ăsta. Și dacă e pus pe hârtă, văd deja ESF, ia ESF 2023 e pus. Ar trebui să fie cumva, nu e pus. Uite, dar vezi, apare, vezi, apare ESF World Championship Australia Qualifier, vezi, și apare Iași 2023. Încă nu s-a pus evenimentul, dar o să fie în Iași anul ăsta, campionatul mondial. Deja că sunteți pe lângă Iași, cel mai probabil o să ne vedem acolo. Depinde acum, dacă o să am drepturi să mă uit la meciuri și o să mă pot uita la meciuri. Pana mea. Probabil o să mă uit la meciuri și vin eventual spre final încolo sau depinde, nu știu. Când e să știu să plec, o să fie full un fel de Sfânta Parascheva pe gaming. Nu știu când e anunțat. Ia, ESF Iași 2023. Nu știu voi, chiar n-am nicio idee. Uite, aparentă pe 25 e pus. Îmi are $100.000 price pool. Doar la Counter. 100.000 doar la Counter. Deci e aproape, în fapt, Dreamhack-ul ăla de la Cluj a fost mai mare. Dar e ca Dreamhack-ul ăla de a fost la București.
BT era eveniment bun. De pe 25 până pe 3. De pe 25 până pe 3 chat. Nu e să pun. în ce lună? Dar nu vezi... nu vezi de... Dar nu vezi, mă, și ce crezi? Nu vezi? 25 august, mă. 25 august. Chiar nu se vede de cameră, nu înțelegeam de ce nu... Da, uite, 2 echipe deja sunt calificate. Aici Team România, că e gazdă, și Macedonia, pentru că i-au câștigat anul trecut și practic sunt direct invitați. Nu mai, mă, nu meciul ăsta, mă, nu mai. Am mâncat și am fost la sală cu un acolo și n-am mâncat nimic, am așteptat pe Alexandra că s-a simțit rău și am așteptat să se trezească. Am așteptat să se trezească. Păi și Team România o să fie calificări, cred. Hai că începem meciul cu 47. O să fie calificări din câte știu la Team România, nu știu. Se fac la un moment dat niște calificări. Când o să aflu mai multe lucruri o să vă zic, dar momentan nu știu nimic. Real vorbind. Welcome back. It's time for the final map. Fighting for survival, we've got Viperio versus Sprout. We've also got Hawk joined us again. You enjoyed your break, you watching that one from the sidelines? Sau în 2016. Yeah, there we go. Pana mea, nu știu, mi se pare, adică singurul, eu aș fi de acord să se facă echipă, de exemplu, adică la un moment dat a fost întrebat de chestiunea asta și am zis că, bă, dacă faci echipă românească, trebuie să fie echipă în care să știi că îți garantează 100% că în august, care nu e off-season, atenție, off-season-ul e în iulie, în august trebuie să știi 100% că poate să joace jucătoria, pentru că trebuie să stai o săptămână acolo, să... Nu știu ce să zic, dacă, adică la modul, nu știu dacă o să-i lase, de exemplu, Sprout, pe băieți sau Game Legend pe Mihai, că pe urmă n-au niciun interes, îi plătesc să performeze pentru echipa lor, nu știu exact cum funcționează. Nici dacă e intrare la ES, hai să vedem chat, meciul decisiv. Harta asta și se joacă mâine! Hai, da. Bravo! Excelent! Bine, îmi doresc din tot să bată harta asta. He's being hunted as well. Has the read on this, so I was gonna say should get that one for free, but I guess not. No, nothing goes their way, not a thing. And that is a good start to this for Sprout. They'll be feeling good about having the pistol under their belt. Definitely feeling good about that one. No, I was just looking up the map stats. Federația, dar nu funcționează. Sau mă rog, poate la fotbal funcționează așa. Nu știu, abar n-am, nu știu, repet. Which is crazy. That is crazy, you know what, I feel like both those maps kind of check out for me just because they are a bit more, I guess, one-sided in terms of da, mă, dar ideea e că e să pun un concurs de tier 1 ca să fie pauză, știi? Și, na, depinde fiecare de program, de asta nu știu, abar n-am. Nu mă implic în, adică nu sunt implicat în organizare, deci nu am treabă. Doar îmi dau cu părerea, adică dacă faci și un team România trebuie să îți garantezi că ai anumiți jucători. Adică să fii 100% sigur că ai anumiți jucători acolo. Dacă nu ai... Viperio's Anubis looks like against a team of Sprout's level. Draft gets close to the A main smoke. A couple of players up towards Rugs. They're gonna silently drop it. Slowik's getting close towards him. Draft using utility. They know he's close now with that underhanded smoke. He'll just hide behind it. In the meantime, they've moved through middle as a pack here. Sprout, they look to try and crunch on Draft, who is alone. He's got no help here. The best thing that he can do here is just try and get inside of the smoke. FaZe, grab a 5-7 kill. 915 bro, e tastatură foarte mișto. Au mulți jucători. Da, mă, da, nu știu ce se întâmplă, dar bravo, băi. Nu înțeleg nimic, dar bine, băieții. Uite, tastatură care joacă Mihai, de exemplu. Și sunt mulți jucători și simplu se joacă. Nu, simplu se joacă cu asta, nu, cu G715. Dar eu personal nu sunt fan, adică de la început am testat-o, mă jucat că n-am putut să mă obișnuiesc pentru că e low profile, e ca de laptop. E mecanic, e bună tastatura, dar eu personal am rămas pe vechi, stilul tastere înalte, știi? Dar e bună tastatura. Mihai se joacă cu ea și îi place.
do find a couple of kills. Dacă aș face eu Team România, on the weapon advantage and you have to retake them with a 5-7 and like maybe a flashbang. So doesn't work out for them. No chance to even really attempt a retake, and now they have just the pistols default. Aș pune numai de astea care trag, dar nu cred că ar fi bine pe roluri. Can come through from that. Well, yes, it literally, as you said it, Lucy, the kill does come through. Lounge just gets removed. Azza will find Draft, at least in reply, to keep the numbers even here as Azza, definitely not going to have too many issues against USP. So Galil handles the spray. Another Zeus attempt. That was down close as well. Artist got one a little bit earlier on. So we've had 2 Zeus kills from my memory for Viperio in this series. No knives, though, despite some attempts. Oh, sorry, yes, no, we did have the one on the first map. Yeah, there was. Extinct got that one. So Viperio just going full at it with the Zeus and knife attempts and coming away with quite a bit of success. But a 3-0 start for Sprout, they'll feel very good about this. Cineva a făcut o echipă Laur Egali, IME, Bătune și Adex. O să-l lăsăm un pic așa, doar să... It's such a good sound, isn't it? Doar să vedem că se fac echipe cu 2 main sniper în echipă. That's pretty good. Da, mă, nu știu, depinde mult de forma fiecăruia până. Wow. Who was that? That's mine. Depinde mult. That was actually not bad. I thought that was Lucy. Yeah, I thought your dulcet tones would prevent such a high-pitched squeal. No, I can get it up there. I guess not. Well then, gun round back for Viperio. No Zeus's this time. No Zeus. Oh, Zeus. Sorry, of course. Yeah, it's like Geese and Zeus, man. Eu aș face echipă Do you prefer the Geese? Regal, Excel, Adex. Multiple mice. Lord. Famis. Îl băgăm și pe Shadow, că a câștigat ultimul an. Ce poase asta? Alright, Extinct is in dark and he's got himself a chance here because he's the Molotov tick towards him and he commits to a fight. There's nothing really else he could have done there. Are chestia asta greșit. Și modul, da, adevărat, nu știu, mod. Chestia asta greșit și mâncați și curat. 5 sniper pe counter, 5 sniper pe terror. But Sprout still maintain that advantage and that dark fight eventually does come through and Laux will win it. So not the start of Viperio we're hoping for when it comes to this rifle round. Că poate It's just such a pivotal position there. Poate are liber așa, știi, dacă n-are it's maybe a little concerning. You need to control that area of the map as the CTs, or at least just play back from the site. But that commitment is dangerous when the molly comes your way. And now Laux, well, he was ready. Oh, turns Bă, nu știu, dacă aș fi acum în momentul de față, dacă aș putea să decid la ei să fac ce s-ar întâmpla, la tot ce s-a întâmplat și la cum se desfășoară lucrurile, aș mai duce la IME, i-a zi IME, fă-ți echipă, și l-aș pune pe IME și capitan și gălă, că îți face e gălă, Mihai, de se termină pământul, ești nebun, te așează cu mâna pe hartă, e creier, Mihai. MMS's spray does not connect and stares through the smoke. Mamă, l-auzi pe ăla că s-a încărcat, s-a băgat prin foc. Hai băieții, 4-0, Viperio acasă! Second map was brilliant from him. He even had a lot of moments on Vertigo where they weren't getting a lot done. Adică, nu știu, așa își face în punctul ăsta. Mi se pare că e cel mai experimentat jucător din afară, cel mai balanced jucător, cea mai multă experiență în punctul ăsta. Make sense să-și aleagă jucătorii, nu știu, așa își face. And Sprout just continue to move forward here. There's a world in which Viperio don't get involved early on here and it starts to become a momentum-based win for Sprout. Da, așa își face. Ia Mihai să faci echipă. Că și el ce roluri vrea, ce alea. Cred că se pricepe cel mai bine, ești nebun. No? Oh my god. That's immersive right there. I was like, Seagulls are attacking again. No, it's all good. It's all good. I don't trust seagulls either. Let me tell you. You don't trust them? No, man. They are getting bigger and bigger. The British seagulls are massive. Yeah. Eu de aici și începe, de la IME, capitan și gâlă. Că 100% face gâlă la concursurile astea pe spate, ești nebun. Și oricum cred că e secondary color și aici, ești nebun la ăștia. Vorbește mult rău de tot Mihai, de multe colori. Seagull wouldn't mess with you, Hawk. They know better. E creieră mare, că e mic, dar wow. I read that actually. That's wild. Oh man. If you're a small dog, avoid seagulls. Any small dogs watching? Or small human. They might, at a certain point, they probably will get big enough to do that, so be careful. Timeout taken for Viperio. They need this because this has been a very rough start and it would be a real disappointing way to go out of the tournament if you just get absolutely Cineva a zis IME la un XLO, Bolt și BTN, îi băgăm și pe Uber și pe cine mai băgăm în casă, și băgăm și cum îi cheamă pe aia, Yango? Cineva a zis în loc de Volt, a zis Bolt. Nu să cred. Mă tare comunitate. Îi pricepe la counter numărul 1, ești bun.
he wants to commit to fights like that, it's just such a big risk. Da, să aruncă echipe pe chat acolo în stânga și în dreapta. Eu, așa și face. Așa mi s-ar părea fair. Cel mai în formă român în punctul de față. Yeah, and if he is having struggles there, you need to find a solution elsewhere, whether that's dacă ai aggression out concurs through cu A echipa main, whether that's de price pool mid, similar, running through window, or even taking the fire outside of B. There are different ways that you can force the aggression on the CT side while the T's are occupied with Dark. On the M4A1S for draft. That's got to be the weapon that gets something done here. The rest of his teammates gather in full force on A. And they're coming towards A quite heavily here on Sprout too. This is going to be a bloodbath. Hopefully an even amount of blood and not just one side. Extinct gets 2 in the 5-7. It's a 2 for 2 right off the get-go. Viperio, I think, will take that as they back away. Oh, i-au dat stun loguță. 2 heuri și flash, a înțeles nimic. Ești bun play. Bun play, chiar bun. Diferența aici cred că o să fie făcută de cine să mai multe runde pe CT. Mi se pare că e greu pe CT aici. Am văzut la tier 1 că ăștia se bagă în continuu peste, citesc bine, îi numără pe hartă, pe de-astea, dar e ușor ca Tero aici să ții oarecum. Doar spre B acolo e mai greu de ținut, dar dacă se bagă CT nu prea unde se ascundă după. All comes down to whether he finds the right timing here, but the issue is the B side has been completely cleared out, and so the T's have poked and prodded. They're actually just hunting. The bomb is just chilling out by itself while the remaining pieces go to explore and find where he is, but with that push all the way through mid, and now the A side found empty. Un loc suficient de îndepărtat încât să nu fi luat în considerare, având în vedere că nu activez pro de atâta timp. Sunt mult mai mulți jucători care ar merita în locul meu. În punctul ăsta. Nu zic că aș juca neapărat rău, că m-am jucat cu prime cu guță câteva face-uri și de-alea și mă țin bine acolo, dar mulți jucători care merită să joace înaintea mea. Mulți, foarte mulți. Minim 30-40 de jucători în punctul ăsta. I like the idea. I think the A main push actually works quite well. And it was actually the best case scenario for that as well, because when they were pushing main, there's a gathering of players just outside. They were smart to just cancel as well, come back, reaggress somewhere else. Just unfortunate that Stara is ready for it and is 4-0 now. But good start from Azir in particular as an individual. 8-1. He was being the second lowest rated player at this event. Adică doar așa să-mi fac echipă de-asta la competiții, la de-astea gen, adică la modul doar așa de show, știi? Dar rest, nu. Gen, noi echipă de-asta tot așa, doar de dragul de a juca la competiții, dar nu m-aș mai juca în SEA, nu m-aș mai juca în... Pana mea, m-am jucat anul trecut meciuri, făceam numai live-uri de 2 ore, că aveam meci, mai live-uri de 2 ore, că aveam meci. Like, I feel like it's not a map like Ancient that I think takes a lot to adjust to in terms of like the meta of how it's played. I think Anubis is relatively straightforward, so it's been picked up by a lot of teams very quickly because of that. So I feel like for AZI, Valorant, bro, m-am jucat Valorant doar că a fost concursul ăla de streamers, așa, având în vedere că apare CS2, Valorantul nu e presiunea de priorități. Dar vedem. It's actually true, because I remember when Nitro came back to the game, I was thinking he would struggle on the newer maps, but he actually said he preferred them, because part of the reason why he left for a bit was because he wanted something fresh. Mama, mi-a apărut la TikTok-uri de la burgăria ta, m-a zăpăcit bucătarul al tău, ești nebun, cu burgerul de la burgăria Cotroceni. Nu mai zic, ești nebun, că ai membru de 70 de ani, mi-ai dat un burger, nu mai zic nimic. Nu m-a chemat, dar n-am putut să vin. Dar chiar arată bine burgerii pe care îi face băiatul ăla, să mor. Blue Gem aluguția al meu, măi, l-am dat pentru mingere, am dat combo ăsta de mănuși de cuțit. Especially now off the bomb. There's 3 players. When he goes around that corner, he's going to see a pyramid he did not come to see in Egypt, and he will fall. Ouch. That is a shutdown. I can't believe Artist goes just into the open there. I don't think that's a high percentage play at all. It works out okay because obviously he has the right. Așa mai face obiect ăsta după So once he runs in like this, his teammate who comes in with a couple of kills. You're right, that is not a high percentage play. You know, 9 times you're going to die. To be fair, I feel like that pillar and then the obelisk on the B side are like the 2 AWP highlight positions, right? Where you can get a lot happening. Because it feels like very similar to Inferno's new box, where we see how many AWP clips from that position, right? It's just like a little bit of cover, in and out, in and out. You can
selectively pick which side you want to shoot from too, so you can go in left and right. So dacă bate Sprout&GL joacă cu Falcons, deci dacă Sprout bat pe harta asta nu mai contează absolut nimic. Indiferent ce se întâmplă în următoarele meciuri, GameLegion joacă cu Falcons. Băi, sparge Mihai pe Kenny și băieții, ești nebun, îi aruncă în aer. watching a ZywYY demo on Anubis and I saw him go to that spot a lot, and that's when I first realized, okay, yeah, this is probably a good position to be in for an AWPer. ZywYY doesn't really select positions that are poor for AWPers, does he? Bravo, that's rough. Gizmi gets spammed down through the mid smoke. Immediately Viperio handed a deficit. This time smoke up for Extinct, so won't have as big of an issue. Nu cred că nu mai contează, nu, dacă bat Sprout, cred că la ce rezultate au fost până acum, dacă Sprout bat, nu cred că mai contează ultimul meci. Cred că poate să joace, adică nu poate să pice cu NaVi sau cu FaZe, la asta mă refer. Bravo, mă, asta zic. That's one of the big issues with this map and the way you want to play it on CT. Any of these little off angles you can hold are always very exposed. Like there's not really things to tuck around outside of that A main if you hold in the left side. And in mid, it's the same situation. If you're not playing back behind kind of that corner box, you're pretty much always exposed to some sort of spam. And a team like Sprout, they are going to be relatively experienced and know where those spots are. Nu contează bugetul, să am 200 FPS-uri plus. Pana mea. For Viperio, this is going to be rough because Langs is coming in behind them, just cut off all the saved ceva, generația 13-a, nu știu, Win 5, generația 13-a cu un 4060, 4070. Does get Artist knows exactly where it's going. He's going to try and fight his way out of the pits here, but they're coming in from so many different angles. Eventually, one of them would find him. That's Cello that is given that chance. Just the MMS. At least he slips away with an AK. No one's coming to Dark anytime soon apart from Siphon, but the timing just about works out for him. So timeout taken that for Viperio. Not having the best of starts here. They don't want to throw away this chance. Nu mă duc băiatul meu, că mă uit la FaZe cu NaVi și the series started so strong for them. Nici nu. Prietenii cu care mă duceam eu la Dinamo au cam renunțat să meargă la meci. Poate ne facem iar gașcă dacă or promova, da, așa, la Liga 2. Au știut și Monuș are la da, l-au investit mult în skin-uri. Chiar și-a cumpărat skin-uri bune și au și crescut, că și-a luat skin-uri rare și de-astea, adică... Are you old enough to be familiar with MMS messages? Yeah, multimedia servers, I don't know, something like that. Okay. Right? So about right. Back in the day. Yeah. That's how you send old emoticons as well, right? Yeah. Little animated smiley faces on Microsoft Messenger or something like that. Those are the words. One of the relics. Good old MSN. I used it for a while. Really? Yeah. I used to call my friends on MMS. All right, no need to flex. Yeah. Little friend, like. Your little friend. Not stature, but age. And, well, okay, Extinct. One kill stolen back. And Artist with the AWP has found another. This one's starting to fall apart. There was not much brought into this Viperio. Și mă caut și care unde asta, nu mai înțeleg nimic. Uite, îl ține artistul ăsta pe șteră. Push the panic button here in this round. Can they escape? Siphon. Și mă caut și care unde asta, s-a bătut fiecare unde a putut, ești nebun. And the 5-7 is so strong, it brings him down. And now we're looking at two players here for Sprout. This could be a great response, but Steph makes the play around the backside. Draft has fallen victim to it. Oh no, MMS. Oh, he turns! And as soon as he does, Zello executes him with the AWP. That would have been a ridiculous turnaround to a kill. And Steph is now creeping into the B-side. They're playing together on this one. Artist is in a pretty uncomfortable spot at Dark with the AWP. It's not like he can find a huge amount of impact, and even less so now with that smoke going in. But if I know Artist, he's a player that likes to go through that smoke, and he has found the timing, he has found the gap, but Stell watches it, and Cello will stay alive, and they have pulled this one back. It is just Extinct. Ster and Zello pulling off a masterclass here. Bomb is going to go down on the other side because they got the exact read where Extinct is coming from, and Ster has a perfect round to pull that one back. Damn, you see the mood there. So much better for Sprout now. Ai zis că nu va juca Kenny și a avut un 14. Nu mă că nu joacă bine. 2v5. Trebuie să n-aibă chef nici bine să spargă acolo cu bătaia asta. Vedem dacă o să pice cu ei. Mai depind
Bă, orice ar fi, dacă bat aici Sprout, Gamer Legion nu joacă cu NaVi sau FaZe, ceea ce e perfect, e absolut perfect. And he's going to flank onto the bomb site there. He doesn't actually extend out. It's being held by Hai să nu sperăm că pierde OG, ca 1-0 la Hearthstone, deci mi-e greu să cred că o să pierdă OG. De fapt e 1-1, nevermind. Eu las-o. I like this Sprout have called a timeout here because they're trying to get in their head. You know, you're just thrown a 5 versus 2, and they're just letting you stew in that. Bă, oh, that is e normal oarecum sold-out-ul ăsta la Liga 2, mai ales că sunt playeri se bat elegante aici. 2 la mână joacă și pe un stadion foarte mișto, adică chiar e tare stadionul ăla. Dar, din punctul meu de vedere, dacă nu și-au licențe și nu se ridică interesele la transferuri, mai bine nu promovează Liga 1 decât să-i bată toți. Plus că nici la baraj nu cred că ar avea cum să se califice. Real vorbind. Să bată, pardon, adică... Da, bă, echipa, mă, nu știu, pana mea, nu e... Ai făcut egal cu ei atunci, cu Timișoara acasă. Cum îi cheamă? Ăla de... Au avut noroc că s-au calificat la baraj cu 1-1. Should have locked at least one in there on the cross, I find. Given so much time to react. Gotta be happy with the 1-for-1, actually. Gives me. Oh, here's the nade being pulled. In and out. That's the danger man out. This is a second death start. Flash on through for AZI. Rotation has come on through. 2 players here, and they are going to be hitting on this bomb site. Timișoara de erau pe ultimele 5 locuri, Liga 2. Face egal cu ea acasă, real vorbind. Trebuie să ajungi Liga 1 să ce? Fan Dinamo, că nu... Și realist. Mai bine mai stai un sezon, rezolvi financiar, e niște jucători, promovezi și investești, nu dacă. Nu știu cine au jucat, au făcut 1-1 cu ei, sau 0-0-1. Yeah, the utility goes flying in towards this A site. Gizmi wants to get in front of those smokes to help Draft. You don't want to leave him here on his own. Dacă trage azărul ăsta. So good, he hides away, but Gizmi and Draft peek out together, and it's a cleanup. Well done for Viperio. That's their second on the board. Solid hold that, making sure to just survive for long enough. Sprout players start to come out into the open, and that's when you can take those fair fights. So something to work with for Viperio. And I really like the change-up, right, going for the aggression. As saying before, there are a few different aggressive avenues you can take on the CT side. And after seeing them struggling with that dark fight earlier, it's good to see them finding other solutions to find these opening engagements. Și după meciul ăsta urmează FaZe cu NaVi meci de calificare la Challenger Stage, cu care câștigă, are sticările asigurate. Oh! That was served up on a silver platter, but Ster gives him a gold one. Oh, Artist just goes again. A second shot as he gets away behind the smoke screen. This is chaos as Gizmi is thriving in it. Cello gets caught in the retreat back. And Zyphon trying to filter through, but Sprout have lost 3 players immediately upon this heavy B play. A good call for Artist to go and take that spawn peek, and it's worked out really well for Viperio. Yeah, the classic bait and switch there. Missed your first shot, but then hit the other 2. Very difficult shots, but it's enough to completely quell this attack. Well, boost. Oh, the boost not even coordinated. They've repositioned. Da, și Legend Stage. Da, da. Just making a lot of noise, really. Yep, jumping up and down. Screaming out to Viperio to come kill me. That wish going to be granted soon for sure. Flash through, smoke in the face again. Another attempt at the boost. Maybe this time it'll work out. Oh. This is like the Battle of Thermopylae if the forces numbers were reversed. Ar merge și un save acum, sincer, adică pana mea. An army of infinite soldiers here through the gates on B, and Laux is going to walk in and get destroyed. Draft will assist. Mergea și un save, că n-aveau 2 arme de coming through from the side of Viperio, Artist in particular. I thought he was about to get absolutely wrecked after missing that first kill. Legend poate să pice cu NaVi dacă câștigă FaZe și pierde OG, da, contează mult să bată OG acum în punctul ăsta, că dacă bată OG după nu mai au cum să pice. Just a little too quick on the trigger. I think Star probably thinks the ult falls back from that. Yeah, you see the play that position occasionally. Chill. I think that's what AZI has to bring to the team, man. Come on, guys, get on my wavelength. You know, I love the almost any Aussie I meet, the vibe is just very chill, which I appreciate. Yeah. It's something about like always being near a beach, you know.
chills you out. That's why I'm not chill. Lived in the UK too long. Yeah, not enough beaches. N-ai voie să juci agenți la meciurile competiționale. Bine, s-ar putea ca la CS2 să se poată juca cu agenți, având în vedere că e mult mai ușor să recunoști playerii față de CSGO, dar vedem. Vedem. Probabil și acolo se baneze, nu știu. Oricum au crescut niște agenți. Scor 1-1, după cum se vede pe HUD acolo, sunt două cercuri. Uite, vedeți unde scrie Best of 3 Vertigo Ancient Anubis. Anubis care ultima hartă apare cu alb. Și vedeți că sunt două dreptunghiuri acolo, unul deasupra la 7, unul deasupra la 3. And now they're leaning towards this B split. It's going to be 3 outside B main, 2 through dark, and there is not really a setup here to deal with it. No. Oh, dar unul toată ăștia o să fie groasă un pic. I think Extinct is rotating into position. MMS has something, but it's not going to be ideal to try and slow down this aggression, especially once the smokes come in. How do you use the mollies here? You probably can't. I think with that kill, it's all over. Just save the other weapons. Gizmy's coming over. Sure, just take that. Run away with it. You ain't getting back into this round. You've seen too many times where Viperio in these rounds, well, they should just save. They kind of go half in, half out. They lose their weapons. They don't have anything to play with. But they're going to stick around a little bit. They have some extra cash, but there's nothing to gain from doing this, really. Apart from maybe doing some damage on your opponents, I guess. You want to try and break down that Sprout economy. E bine să faci GT2 la 4. Asta e să meargă la runde și ei, păcat de ei, bun. Să nu pierdă niște bani să facă rebuy-uri. Ei oricum au full buy runda următoare. I think in the post plants too, they sometimes lack that, so that's something they could definitely work on. But Gizmy's not going to get his... Oh my goodness, how is he turning around for that? Okay. Spoke too soon. I don't know how Laux didn't land a shot on him there. Yeah. Da, am văzut că e 1-1 cu Soc, cu OG. Gets away with it. At least one save, Lucy. That's good. Yeah, I mean it's not great though, is it? So this is quite funny in a way because you know we've mentioned a few times like the smokes and all the rest of the utility for AZI, that comment, right? And you know maybe an artist head of these thinking, oh maybe this is just one of those smokes that's just a little bit off. I've been given a bit of space here, but stare. Everything is intentional. I feel like if you ever see a smoke that looks a little funky in a pro game, that's been thrown with a purpose. Nu merg trade-urile momentan. Nici eu nu pot da way drop pe Hellkiss. Am încercat să scot un carambit și n-am putut. That is true. Nu merg trade-urile din cauza stimului. Nu e o problemă de la vreun site anume. Este o problemă foarte mare de la de la Valve. Da, pică în continuu de ceva timp, nu dau seama exact. Comes down to this map. Viperio, they put together just a couple of rounds on this CT side. It is a map where it can be very difficult to get those CT rounds. Te pup rază, da, dacă primești membru poți să dai mesajul ăla. Incredible comebacks on this. Vitality against FaZe. Managed to pull it back massively on their T side. Avem un G502X pentru membri. O să-l dăm la sfârșitul lunii. Bravo, Ster. Star just comes through mid. Is he ready for MMS? Oh, he is. He's going to swing, but MMS is quick on the trigger. Puts a couple of bullets in the brain of Stairs. Cello falls foul to the artist op, who gets himself 2 in this round. AZI and Laux, a difficult task ahead of them to pull off this 2 versus 4. And the bomb safely in the possession of the CTs right now. AZI coming through dark timing for Extinct to look away. Has allowed AZI to come on up, but Extinct works back, catches out AZI, just Laux left in mid. You gotta remember that 2v5 they pulled off earlier. Now they'll be counting them out of this. 1v4 for Laux. Well, here we go. He's found the first. Has the idea, but they're all now grouped up in mid. That bomb out in the open, and well, it swings on through MMS. Hai, bro, dacă vrei să cumperi bine, dacă nu, nu-i problemă. Mergi și cu membrii de-aștia gifted. De-aștia gifted, ce zic? Just be straight out in the open. Make it as hard as possible for you to get pre-aimed and just. Da, poți să te bucuri de avantajele de a fi membru. Poți să intri pe Discord acolo. Este secțiune specială pentru membrii pe Discord, să-ți primești profilul semnat. Bă, dar cum realizez, mă, știți cu cine seamănă artistul ăsta? E 1 la 1, ești nebun, dar nu cred că îl știți voi. Seamănă 1 la 1 cu Nelu Corte. 1 la 1 ești, nu există. 1 la 1, Nelu Corte. Te pup, Tudor. Ați găsit mesajele alea gratuite, gata. This could actually work out for Viperio right here.
They probably only need a few more CT rounds to have a pretty good half. Blinds him up early, but does get traded. Zypher now has an M4. Are they ready for the AWP? Well, that's lovely. Wow. Stero's push mid pretty much every Ce mai round. unul la unul cu Nelu curte, ce aveți? Și 4 din nou, nu știu ce să zic. Stero gets a taste of his own Mulțumesc frumos, medicine. iubire de 20 de giftadori. Hai mă, bucurați-vă că v-a dat Alexandra 20. Tap, tap, nu dați tap, tap, că puneți pauză la live, dați like dacă vreți. Sau dacă mai vreți. Mulțumesc frumos, iubire de 20 de gifted. Gifted members. Yeah, pretty smart to realize that he couldn't just walk towards A. Artist just keeps getting aggressive, yeah. Maybe now he'll get the gun though. Oh no, maybe not. Oh no. Well, Zelo gets caught. He had all that utility and didn't throw any of it. Ce bine joacă Nelu, să moară Jana, de nu e numărul 1 Nelu curtea. Uite și pe din nou cu 10 gifte, de-aia zic. Let's go, mans! Încă 10 membri de la Dino, 20 de la Alexandra, cu PTS, că e o zi productivă pe membri. 5 or 6 is perfect, really, if you want to have a competitive T-side. Mai așa productivă pe server. And I mean, 6 looks likely, right? It's the full eco from Sprout here. Yeah, this is a good half in the end. They might even get 7 rounds at this half, considering the start from Sprout. That's T-side hard, nu știu, nu-mi place. They have used a lot of timeouts as well. So a team like Viperio, if this gets close towards the end of the game, oh no, that's not the start. Deci pe Vlădus cu 10 gifte. Ce trenul ăsta de entuziasm cu 10 gifte-uri, cu de-ăștia? Ia vedeți aici ce tren de entuziasm cu 10 gifte. Asta-s pentru orele alea 15 de am făcut stream aici, de bun stream. And that should confirm it, but Zelo has the M4. See how much more he can get done here. Did make it a little more bloodthirsty. Surely spotted. MMS charges around the corner. 6 rounds confirmed for Viperio. Now time to see if they can get a 7th. Sprout would love to push forward to 9. E vina avei? Am înțeles. Hai ce să faci. Dacă a vrut, a vrut. Yeah, definitely important for Sprout here to close out the half with something. I'd really like that. Definitely can see Viperio. Mamă, uite și pe Marius acolo cu 5. Bine! Și Bogdan cu 10. Mamă, ce tren de gifte cu entuziasm cu toate alea. Voi să ai niște inimioare pe chat acolo pentru toți membrii care s-au dat aici. Niște inimioare pe chat, dacă se poate. Niște inimioare frumoase pe cea, dacă se poate, pentru trenul ăsta de entuziasm. Dacă eram pe Twitch, Dacă eram pe Twitch, acum Alexandra era conductorul trenului de entuziasm. Nu mă sferiți. Era șoferul la tren. Te pup, gata, mersi frumos de 3 rounds, să rămână. Uite și Cox cu 1, aia zic, ești nebun, ăștia suntem cu adevărat. Gifted cu gifted. Să vedeți. Da, ce se numește? Conductorul trenului cu entuziasm. Știu odată, am dat la Liviu pe stream odată și după au mai plecat niște membri și niște de-alea și a fost forță. O să dă câte unul așa, să apară mai mulți el acolo. E schemă. And draft plays close towards JAXYYYTV. It's a first kill for him down towards Dark. AZI will start to make his way in after picking up one. It's just one from Extinct. L-a auzit. And Sprout starting to commit to the plan. AZI's got himself a really good position here. Gizmi's come through the temple. It's just bravo, băi, nu, și asta e bine, și se joacă. Altfel și altceva. E greu pe cantă. E greu rău pe cantă. Te pup, mersi frumos de 4 gifted members și acum. Iar respirăm greu, dar respirăm. Hai, tata, hai că se poate. Mamă, și după ce meștare avem FaZe cu NaVi. Hai de cap. Locul 2 mondial FaZe cu locul 4 mondial NaVi. Și bine pe veto așa, ești bun. Și bine, cine a mai dat? S-au mai dat niște gifte-uri, n-au apucat să văd, bă! Bă, ce se întâmplă? Cine a dat? Stai așa să mulțumesc acolo. Castan a dat 2 membri și unul Alin Petre. Alin Petre care are și 2 ani de membru, hai să-i dăm moderator. Te pup, Alin Petre, mersi frumos. Mamă, ce trendă gifte-uri, ești nebun. Sunt băieți așa pe chat acolo, haide și la mine, hai și la mine cu membru. Let's go. Încă unul de la Cox. Aia zi. Ăștia sunt cu adevărat.
băiatul ăla care a păcălit un gifted members. Nu se pune și în locul meu, că am făcut ieri 10 ore de la ea, v-ați mai face 10 ore, el mă spamează cu premiile de la clan. Îți dau țeapă ție, bro, nu-ți dau nimic. Eu se separ, să știi, tot bă, de la schemă. Să n-ai încredere în mine. Să n-ai încredere în mine, nu te pune în locul meu, Doamne ferește, nu te gândi. Sunt live de... N-am mai văzut-o pe luna de ieri dimineață, nu te gândi ce ai. Că unul de la Cox, bă, știi cum e, nici nu poți să te superi deloc, ești nebun. Nici nu poți să te superi. Nici nu poți să... Nu mai înțeleg nimic din chat. Nu mai înțeleg nimic din chat, jur. Let's go, boys, aproape 3000 de like-uri. Bă, ar merge 3000 de like-uri pentru trenul ăsta de entuziasm aici, ești nebun, ar merge. Ar merge. Ia să vedem ce număr se face după ce se înregistrează toți membrii aici. Uite, am mai dat și Vlăduț 1, să rămână. Hai să vedem aici. Cât se face numărul ăsta de membri. Încă unul de la Cox, încă 2 de la Vlăduț. Se torlează, nu se dă câte unul. Se torlează rău de tot acolo. Ce... 96, haide și prut. Let's go și prut. Încă unul de la Vlăduț. Încă 5 de la Dino, încă unul de la Cox, încă unul de la Cox, încă unul de la Pop. Vezi, deja e trolling. Deja e full trolling aici, ești nebun. Am întrebat un pic, mă, nu știu. Dar nu e că, OBS-ul știți în cât stă. Deci ca să înțelegeți, am 12900 cap al doilea PC de stream, că era PC-ul meu vechi de așa și l-am pus acolo. CPU este la 0,3%, ești nebun. Încă unul de la Vlăduț. Mai superiți, ești nebun. Încă unul de la Cox. Puteți să țineți așa pe stream-ul, că nici nu mă supăr neapărat, adică ce să mai știu. Sprouts are really strong, in particular AZI had a great performance in the first few rounds. There was dominating, but Viperia they used a lot of timeouts, but they dug deep to find a competitive CT half, Lucy. Yeah, it was a 5-0 start, and then as the rounds got on, Viperia started to find their way back into it, getting a bit more confidence. That initial punishing coming through to Dark, they were finding solutions, finding ways to adapt. And it's given them a relatively decent scoreline here. Definitely enough to work with on the T side. See if it Haide, is tata, gonna hai pistole. come through for them in the pistol. Unicorn odds still in favor of Sprout. 3A, hai că e bine să 3A aici, mă. Smoke coming in early. Extinct moving in instantly with the Buță s-a băgat Tech9. Mamă, a intrat înainte de flash. Bravo, băi. Excelent! Excelent, băieți! Încă unul de la Cox, încă unul de la Bogdan, să rămână. Viperia just getting shredded. And Artis will get one out the door, but that's a very clean, quick pistol from Sprout. I feel like that's got to throw a lot of question marks into your head if you're taking mid and there's just no contact at all. Not even through the glass sort of connector there on the right-hand side. If you're not finding any contact there, that's going to be alarm bells, right? There has to be a stuck in play and they walk straight into it. Timing of the flash seems slightly off. And I also really don't love the Tech9 running in first there. 10-6, să nu se pierdă like acum, că ăștia mult utilități, cred că o să facă rush. Băi, din nou utilități deloc, asta e o mică parte din problemă, rush și n-aia. You're going to get domed by those USPs at this level. And that's exactly what we saw here. And we got that T-side CZ again from Artist. I mean, listen, the man's crazy, so we'll allow it. Mamă, dar ce derby ăla între Bogdan, Vlad și Cox? Barely found a kill, and now they're running straight into these MP9s. The flames come down. Excelent, excelent. I-au topit, excelent. Zelo does fall. Lux is on this flank. Ooh, Giraffe tucked on through. Actually finds that kill with the P250. It's keeping it surprisingly competitive here. That's going to throw down the smoke. The issue is that bomb is out in the open, and now it's just Giraffe left in a 1v3. Smoke giving him something to work with here, but they're locked in on his angle. Ok, unwinnable, are arbunul mic, îi trageți un gol și a plecat direct topa. Yes, force buy hasn't gone well. This force buy has been met with a stopping power of the draft. Gets a lineup nearly a third. Oh, that could have been something special. The force buy nearly happens for them. Bă, jur că am vrut prima dată să zic că e unwinnable, după care am zis să nu zic că sigur cobesc, și după care am mai stat un pic și am zis o să zic, mă, ce poate să iasă greșit, ești nebun? Bă, jur că am vrut să zic, nu zic un lateral ăsta, că sigur se întâmplă ceva, după care am zis și uite ce se întâmplă. Doamne, bă, și m-am obținut, bă, să nu zic din prima că e unwinnable, uite ce se întâmplă.
That's exactly what we were expecting. That's our reaction, but we couldn't say it that way. That was wild. Am mai dat niște membri acolo. Am mai dat și Dino câțiva. Nu mai înțeleg nimic. Să rămână Dino, mersi Vlad, Bogdan. So close, man. Pop. That could have changed things entirely. Oh, yeah, it would have changed the entire outlook in the next few rounds for sure, but now we're at a point where they're just got Glocks and the eager P250. They come through dark, see what they can find. Lounks looking to stop them. Good utility usage, that's going to make it impossible to get through. 12 rounds now for Sprout. Let's go. 4 rounds away from securing survival for at least another matchup here. Eliminating Viperio. Yeah, they were on it with the incendiaries in both of those rounds. Just get the first kill. Run and gun of the SMG so you can get back to safety. A lot of pressure on Viperio now for this gun round. Au pus tactical Sprout și vor să cerul de asta să închidă meciul și un cer face oare că au să SMG-uri ceva se întâmplă. A 5 a dat gifted. A, da și Bogdan. Alea 5 cred că au rămas mă de la Dino, cred. Sunt alea de atunci, nu? I think they probably will. Yeah, it's just the single MP9 I think that they've held over, so no reason not to. There's plenty of like really close range angles here on both sides of the map. In fact, even in mid, it's actually a map that the MP9 can do a lot of work on. Put it on your dark player. Those fights are pretty nice for him. Double the scoreline now. This one has to be a Viperio round. Otherwise, they might be our first team eliminated. Un mesaj de la de membru apare acolo lângă dolarul ăla, ar trebui să fie gratuit. What's their go-to when they need it around the most? Ooh, that's a nice nade onto Stepp. Mid control looking pretty solid now for Viperio. Azer's about to have a couple players coming his way. Oh, he starts to pre-fire with a shadow and maybe a little bit too preemptive. It's a bait almost. Look at the stack on this side still. Yeah, he's gone down, so they feel a little bit more comfortable, but they're going to split this A side, so hopefully the split for Viperio can prove potent, but Stera is ready for that. He is tasked with holding the A connector, and the flash goes in, it blinds them, but MMS doubles up. Looks good in the hands of this guy. What a turn back, gets the double kill, and he is happy about that, so is A zis ceva, a zis ăsta acum, 100%, a zis ceva prost, am jurat ceva, că a râs gustă și gen, 100% a zis ceva, a zis ăsta, 100%. E bine să apuci de aici. Mamă, și Lau, vezi că era la un full swing acolo, să moară Jeană. Was that a team flash that blinded him coming in through the connector? Oh, I didn't see. I think it was. Yeah. That's rough because two of them were blind upon entry, and that just makes it pretty easy for the Sprout players to take them down. Joacă Dinamo, da, o să prindem meciul pe live, o să-l dau drumul pe televizor aici. Well, they still get a force buy back, and they're trying to go for a similar play towards mid, trying to get back control. Uite-l pe Șter, unde e? Desperate for this. Oh, nice shot. Great shot from Extinct. Yeah, he's taking a lot of damage in that, though, so AZI will easily take him out. Da leg, On mă? the follow-up, he goes forward. AZI's not stopping. He's Bravo, mă, hai că i-au luat un pic acum pe... I-au luat tare acum. Așa trebuie să fie și pe Vertigo, sincer, dar... Cred că chiar nu-s fraier ea pe Vertigo, de fapt. Dacă stați să mă gândesc, dacă au avut derby și cu Fnatic și au bot așa, cred că chiar nu-s fraier pe Vertigo. As a top leaderboard warms every Australian's heart right now. AZI! Sprout on fire, 2 rounds away from eliminating Viperio. And these hits through to mid, this always seems to be a stronghold here, both in mid and on the side itself. You know what the sad thing is? I feel like Viperio on Anubis, some of the best, or rather on Inchin, some of the best rounds were the slow controlled ones where they actually had a mid round. Right now it feels a little desperate where they're just trying to group up immediately and just attack one choke point. And a lot of the time they're losing 2 players in that. There's not a lot of mid-round options available to them. Maybe taking it a little bit slower and actually trusting in their ability to play the mid-round is probably a better idea here, but they're starting to run out of chances to do that. This really feels like the last one to get it going. Yeah, they're not getting those proper full buys any longer either. So it's hard to do that. Yeah, exactly. It's a little disappointing. Cello and Laux, the Romanians, coming out with the first 2 kills. Extinct has had a good day today. Hit some nice shots this time. Oh, stopped by the AWP. That's the bomb as well, rolling to the feet of Zyphon. He will just hold it inside of Dark. Zello now can focus on B-Min instead. Viperio are not getting anywhere near this site. 15. Și băi! Elimination point now for Viperio. Hai mă, trimiteți acasă pe UK CS ăștia aici. Care știu o singură hartă.
Oh, dar cum i-au păcălit pe Fnatic ăia, doamne, de au ajuns să joace fix Vertigo. Dacă ziceți că de un an jumătate aleg doar Vertigo, ăia cum i-au reușit să-i păcălească pe Fnatic să joace doar Vertigo? Asta nu înțeleg. Ați mai dat membrii sau ce se întâmplă? Sau s-a băguit la mine aia? Speaking of nothing, last time out and last stand for this squad. Yeah, and to think about this team as well, to give them some props. They come in as an unsalaried team, a team that can't commit fully to this game and make it their profession, and the amount of roster changes they've got to make as well. It's just hard to build a map pool. It's hard to be a force where you can come to an RMR fully prepared with multiple maps you can go to. Once you get into the best of 3, your weaknesses are really exposed. Strong showing on Vertigo. That's the ceiling we see they can get to. When it comes down to a map they're not so well versed on, you get to see what happens when you go up against a team like Sprout. Yeah, it can happen to you. Gonna try again to be somewhat quick in middle. Extinct runs forward, burning, taking a lot of damage. He's inside, and Stair has stopped him from going any further. They're so committed to mid. They really want this control. But Stair has been starting to step up as a arriving on the rotate, and this might be Dragonatus, the only remaining hope for this squad. Elimination looming. Have to put together the 2v5. Artist swaps to the Galil, gets one but falls. Giraffe, we saw him put up a monumental performance in their opener against Fnatic. But now, all being closed. 4 players for him to find. Flames thrown at his face, peeked on through, he falls, Sprout stay in it, and Viperio are eliminated from the RMRs. GG! Yeah, unfortunate for Viperio, but Sprout will be breathing a huge sigh of relief. They stay alive here. They are a team you expect to get through a team like Viperio. They would have expected to be into the breach, and now they stay alive. Their chances to make the major still there. Still very, very difficult road ahead of them, but at least they are alive for at least another matchup. And for Viperio, they can hold their heads high. They want a map here. They've made history qualifying. This is the furthest an Irish team's got in terms of having a coach, 2 players. Mamă, derby, bă, chat, bă. As well at the RMR. It's a huge feat to qualify for this event. Da interviu mă după asta clearly a lot more work needed for them, but I'm sure it's been a great experience they'll take away with them. Yeah, just ran out of steam a bit at the end here, but first map was very well played by them. I think they deserve the credit for that. Definitely saw a couple of the players stand out and have their moments. I mean, Giraffe, obviously, that map against Fnatic. The man knifed Crims at one point. I'm sure they had a great time, and they definitely showed that they can be competitive against this level of competition, which is honestly a win in my books for these guys. Yeah, there's definitely a lot of positives here, and I think they can take away a lot to learn. For Sprout, it's definitely the first step of building up again, you know, because right now they are a team that have gone some sort of identity crisis as well. It's a really tough project to try and mix together. International teams aren't easy to make work, so you've got to figure that out. You've got to figure out how do you deal all of these different cultures, how do you deal with AZI coming in as a new leader, has been out of the game for a while, but also has to learn how to work with a team that doesn't speak English as their first language. A lot of issues you've got to try and get through, and hopefully this is the first step in that, Lucy. Yeah, I think it's the first step, right? We've just seen them pick up their first 2 map wins, right, with elimination on the line. They had to reverse sweep here against Viperio after dropping Vertigo, but they've shown they have what it takes. And yes, it is going to take time, but we're starting to see the reasons that AZI's been brought in here, some of that leadership, and also the fragging. Really impressed by him on Anubis. And what have you made of Sprout so far in that game? I'm just glad they got a couple of convincing map wins there, because I almost feel like they needed it when we were watching them earlier. They were having a lot of stressful situations. This felt cleaner. This felt more comfortable. I think they definitely have the raw talent on a lot of these players. But sigur să dăm interviu? Raw is the word, because they don't even have another really experienced player alongside AZI, which is going to be hard for him to manage. I think it's going to take some time to get it all figured out, but definitely signs of life. Well, player with the most raw talent, I would say, is Stair, and he's on the sidelines talking about this match. Interview. Stair, thank you very much for joining me, brother. First win for you guys. You finally got that win under your belt. How's it feel now to have one? It feels amazing. Like, just not to go to 0-3, it's nice. It's a nice feeling. And of course, I mean, you were made to work for it. Viperio pushed you to all 3 maps. What does it feel kind of going towards Anubis? Were you a little bit nervous? No, like, we were actually expecting them to pick Anubis, so like we were very ready for it. So there was no nerves, and we knew how to play against them. So it was okay. Like, after Vertigo, we were like, it's okay. We got our maps we wanted anyway, so it doesn't matter. Of course, now you boys, you know, you picked your first win. You won and 2. Your backs are still against the wall, but the nerves are kind of gone now. What's the thoughts now going in towards the next couple of days?
I mean, we just focus on our opponents, of course, and I mean, BO3 is actually better for us, I would say, even though we could be underdogs in some matches, right? I think like our first maps is always like a little shaky, and I think we just need to get that off, and then we can win against everyone. Final question. Big sigh of relief now to the first one under your belt? Yeah, for sure. Like, it's so nice to actually win and not like get this pressure off with 0-3, right? We were expecting to like, it would be hard to qualify, of course, but we were expecting to do decent here, right? And with the start, it was a little rough, but now we're a little relieved. Hey, we love to hear it, man. Well, thank you very much, and well done again. Thank you so much. Cheers. I'm sure it's great to feel the feeling of victory and know what you were looking to chase. Hai să vedem ce se întâmplă aici. Care au fost stațiile overall. Șterg, mă, ca bine șterg. Și Ancient-ul și Anubis. Bine rău de tot. Bine rău de tot. Guți aici, bine, ești de bun. Are unul, cât are eventul ăsta? Are 1.16. 5 hărți, nu poți să te super neapărat. Bun. Deci, hai să punem aici. Au bătut Sprout pe Viperio. Falcon s-au bătut pe Mouse, Locked. Aici apare cât e scorul? 7-1 pentru OG. Punem OG. Să zicem că bate la 7-1, sper să nu așa. Deci cu rezultatele astea Gamer Legion joacă cu Falcons. Sprout joacă cu Apex. Dacă bat FaZe, Sprout joacă tot cu Apex. Gamer Legion joacă cu Bait. Dacă bat Bait, Gamer Legion joacă cu Fnatic. Sprout joacă tot cu Apex. Deci orice ar fi, Sprout joacă cu Apex. Nu se schimbă nimic la ei, cred, da? Doar poziția din care joacă, cum ar veni. Nu știu exact care e faza aici. De ce îi bagă mai în față, mai în spate, dar gen la... Și la Gamer Legion orice rezultat. Deci dacă bat OG acum... Deci dacă bat OG acum, indiferent ce se întâmplă, orice s-ar întâmpla, Gamer Legion nu joacă cu NaVi sau FaZe. Și restul mi se pare că pe restul ai putea să se bată. Dar dacă bate SO... Dacă bate SO, îi bagă la Balamuc pe Sprout, joacă cu Virtus Pro, ești nebun. Dacă bate SO. Dar dacă bat Fnatic și cu NaVi nu mai contează, că se joacă cu Apex. Da, dar nu știu ce să zic, cred că mai bine ar bate OG să nu depindă de... Plus că ar fi bine să bată OG că au jucat Gamer Legion cu ei și au bătut. Și au mai multe puncte după, poate prin Legends dacă bat mâine. Da, nu e important să bată OG. Vreți să ne uităm la OG chat? Că e important meciul. Sprout poate juca cu one win? Cum, mă? Au Virtus Pro? Da, dacă bat FaZe, Fnatic și SO. Dacă bat FaZe, Fnatic și SO pot juca cu one win. Și mamă, dacă bat SO, Fnatic și cu FaZe e groasă. Deci nu, hai să uităm la ăștia că e groasă rău de tot. Stați și un pic să bag stream-ul. Stați un pic că e groasă rău de tot. Oricum trebuie să ne uităm pe stream-ul ăsta că... Oricum trebuie să ne uităm pe stream-ul ăsta că ce credeți? Dexter, he's here, he's awake, he's activated. This is Dexter getting switched on, 2 in the round. The hero AW. E groasă chat. E groasă. Dacă se complică rău de tot lucrurile dacă nu bat OG. Uite că i-a omorât Dexter ăsta pe toți 4. Avea Dexter 3 cu 5, a omorât 4 runda asta. Și i-a dat și lui ăsta tag. Da, nu trebuie să bată, nu e ca să nu mai depindem de rezultatele din următorul meci, să stăm pe spate la NaVi cu FaZe, doar așa gen. Da, trebuie să bată OG neapărat, e super important să bată OG. Super important să bată OG, ce aveți și gen bun. Da, erau la pistoale, aveau doar un AWP salvat, atât. Mamă, ai OG mă, gavaș. Ai OG că e groasă dacă nu bată OG. Ai OG că e groasă, băi. Și rischi a fost hero AWP, lasă-mă bine că i-a bătut, ce mai contează. Bine, nu știu ce să bag ăștia peste să-și recupereze arme deja, gata, că nu mai e timp. 20 de secunde.
Băgați-vă peste măcar să recuperați arme, nu? This is exactly what OG needed though, right? And I really hope that by the time we got to this third map, like something would click within Dex's mind. It's like, you know, this really is the last chance. Like there's no second chances anymore. And so I wanted it to get like Maker activated, have this confidence to want to get involved early. And man, like a play like that, the fact that everyone from OG is there egging him on every step of the way, you know, they're all saying like, mate, we'll boost you. Trageți de ochelari, link în descriere, Dorin, și cod de reducere la ei dacă vrei. Ochelari de protecție. Whatever you need to make these fights happen, whatever resources you need, we've got you. And if that doesn't get Dexter back in the game, if that doesn't, you know, breathe the life into him, then nothing will, you know. And I think it certainly will. You don't make plays like that every day, even if you're Dexter. No, but and the timing of it as well. The fact it's just the one saved weapon. A round that almost looked like it was never going to happen. You were expecting him to maybe get a frag, but instead he kills the entire damn team. And it's not just him that's been going off like a mean machine. Fiku's on 14 kills. Neo frag with 10. Flames at the start of the game. He was the one creating space. Because of the knock-on effects, don't really have much to work with. But they're putting it to good use. Think on Dexter, they repay him for the sheer aggression he showed in the previous round. And Neo frag. Set down low in Banana. So, this is a winnable eco round with just an AWP and a bunch of pistols, as much as it was for OG, but they need to capitalize on this damage. Dexter with an easy shot, gets off the angle. Repick is dangerous on 3 health. He shouldn't do it without a flashbang. Ce fain e să te uiți fără să te stresezi. Hai mă, OG, băieții mei. După stream-ul ăsta, după meciul ăsta, încep FaZe cu NaVi. FaZe cu NaVi, deci... Hai să punem și aici. Nu mai trebuie un text. FaZe. Oh, he even got the third, NaVi. mate. No, there you go. Dexter's back. Dexter's back. It's not like okay, pretty good Dexter. This is like prime Dexter switched on for the third map at the worst possible time. And now for Saw, you know, history really does feel like it's repeating themselves. Their run at the major will be decided by a CIS AWP, absolutely ruining them. That's what's happening here. They're not in control of this game. They don't have a chance to get back into it right now. Nothing's screaming out that there's a world where Saw are going to start grinding this one back out. They need rounds. They need them soon. If nothing else appears, if this goes 10-2 up, with Dexter looking like this, with Fiku winning fight after fight over towards B, him and Neo frag, this terrifying duo to run into over there, I don't see a world where Saw can build back stronger into this game. Missed shot for Dexter. Drive by out of Roman. Come on then. There we go. Mac 10 into the action, into the fray. And the big bad out of the round now. What a play for Roman, and he's even got the AWP as well. It's perfect. He's low. He's looking on that moto side for a pick. There's no one even here. OG is saving. Sure, partly a gamble, but they know deep down that Saw aren't coming into B after that double up for Roman. Neo frag spotted, bottom Banana, and honestly, if I'm Saw here, I'm not even thinking about OG's money. I just want to keep 5 alive to avoid reset. Am găsit una din soluțiile prin care JAXY Legion ajunge în Legend. Dacă bate mâine să-ți combinații grele, nu cred că ajung pe seed-ul 3. Bă, sincer, știi cum ajung? Păi nu mă, n-ai cum. Mă rog, de fapt, cred că există o combinație prin care JAXY Legion ajung acolo. Dacă joacă mâine cu oricine ar juca și câștigă, și se califică și OG și Falcons. Ce mai jucat JAXY Legion? Și One Win. Dacă se califică și One Win și Falcons și OG, 100% iau seed-ul 3, pentru că o să bată 3 echipe care au trecut mai departe și atunci contează mult în... E imposibil, cred că, să interacă cineva. This is where he gets vocal. Yeah, I mean, this needs to be the moment, you know, where like Roman kind of looks down the line. It just says like, guys, it's not happening this time. Like, I will not let this happen, right? If he can be that hero player to kind of spur the troops on, that's great. I mean, you know, that was exactly what happened on Overpass. He was like the first guy to get activated, and then around him, you had UJAX and Mutirin start to come alive as well. Okay, so they win that one out of nowhere as well. It was the Mac 10 that did all that. Reduce microfonul un pic mai încet. If you can start streaking a couple of rounds together, nu știu ce s-a întâmplat asta. It can't afford to be a one and done. And you won't catch Dexter getting that aggressive through the apartments again. I think he learns a lesson there. You know, even though he's feeling it, play within the limits. Flash into the apartments. Nico, good. Well orchestrated for the first. And he even flicks back up to find Bă, mă las la mișto cum adică e prea tare. Așa era înainte. Gâjie. He wanted the AK and he still recovered and won that second fight. Definitely should not get away with that one.
missed opportunity for Saw to not trade that kill, and it's left them in a sticky spot. 3-on-5, where they have long control, so they think. But Dexter's moving back in for the kill. E bine acum? No one really needs to shuffle. OG have a nice crossfire on A. Their B hold has been just unbeatable in this game, and they're playing the same setups. So unless Saw get given something, N-am făcut nimic, ești nebun. N-am făcut nimic, cred că se băguise softul ăsta, mă, sincer. Right now, Saw are playing Inferno like it's a one bomb site map. They can't. Every time they tried to go B, they've been destroyed, and A's been mixed bag, we'll say, but it's where they found some successes. This round is sadly not one of them. It's going to fall on deaf ears. I love how Beatty Flames is even playing here. He doesn't even need to uncrouch. He might now that he knows they're coming, but he's waiting for Nico's cross before he fires off. There's the contact. Trade kill is perfect, and Dexter has that final finish onto Story. OG are playing to win right now. They're not making mistakes. They're not overfacing. They're being proactive in early rounds, and they're settling back with advantages into very nice setups. And there's a reason it's a one bomb site map right now, because B has looked like a problem. More so for Saw, man. Even these XX have been ugly. Like, I want to see a proper XX on B, if they can even get Banana, and that's hard enough. That's challenging enough, right? Like with how OG have been approaching it, and did even this round. That was tagged. That was attacked through his teammate. Collateral through Flames, and Flames finishes the job. Lots more damage done into the raft. They're fighting them all the way down mid. It is a brawl. It's madness. Dexter even onto the M4, holding up close, waiting for the smoke walk, and he dominates Roman. It's just Mutira's left to stew in what's happened in this round. He knows that that is a full disrespect call. They forced the fights down mid. They forced the issue. And Mutira is left up in an impossible clutch. 9 HP. He's a dead man as soon as he comes around the corner. 11-3. A little flash in the pan round towards the end for Saw. But everything's coming up in favor of OG. All the individuals are switched on. The confidence is brimming. They're really feeling cohesive. Like for once, you know, Gata, mă, chat, am dat un pic mai încet. Lasă așa numai, iar umblu la asta, iar... Nu te mai auzi? Da, am testat un pic sau cum se aude. Pare că se aude ok. And for Saw, that gut-wrenching feeling that this team has experienced before on this very map, it's starting to set in. Round 15 to decide if you get a 4-round T-side. Not the prettiest buy either. But they've done it with this before, right? You just gotta hope you can somehow find something here. That's a good timing onto Neofrag, right? So there you go. There's your one Doamne ajută să-i omoare, mă, să-i omoare. Doamne ajută să-i omoare ăștia, ești bun. Fortunate timing. So now they're just gonna group for the B play. Doamne ajută să-i omoare ăștia acum. Băieți, hai OG, hai 11 3, 2 B. N-au cum să mai vină niciodată aici în timp. A couple of smokes, couple of molotovs. This is the final hurrah. Flames repositioning, getting himself ready to rumble. Fiku in the back of the bomb site as well, looking to knock the blocks off. Hits the first headshot as mutilating Roman with the trade back. At least keeps them in contention of the round. You can plant the bomb now. You can secure control of the site. N-a auzit bomba, mă. De fapt, ba da, dar n-a auzit unde trebuia să o audă ca să-i dea nade pe bombă, dar oricum nu-l omora. Gen, asta cu nade în bază la retake, dar... Dar dacă ochelar poate să te 75 de lei. HE bounces off the wall. Roman, a little bit of HP slivered off. Molotov to force him out of position as well. Just can't do anything as Nico gets naughty. JAX will fall. Nico's doing everything. He's the one just punching them again and again. Roman with a flick hits one. They get them low and Story will save it. Barely at the end there of the first half. Can they come back or will they be leaving? Find out after the break. Au câștigat Sprout, au câștigat și Gamer Legion astăzi, joacă mâine, doar că poate să joace... Bă, sigur Sprout joacă ori la 12, ori la 1, deci 100%. Nu, ori la 12, ori la 3, 100%. Gamer Legion ar putea juca și mai târziu. Acum să vedem, eu sper să joace Sprout primii de la 12 și după Gamer Legion de la 15:00, adică... Că dacă joacă de la 6:30 nu cred că o să mai pot să vă meciul mâine. Deci, sper să...
actually a European guy, maybe. He's very old. Maybe he's myself. Mă rog, 18:45 cât e, mă, normal meci pus cum ar veni. I'm getting old. A, nu, 19, 19:30 apare mâine. Deci dacă e de la 12 pot să mă uit, pot să mă uit și la de la 15:45. Sper să nu joace... Mamă, dar e greu să nu joace Mihai în seria aia. Swiss 2-1. E greu. E greu să nu joace Mihai în ultima serie, sincer. Bine, poate nu-i bagă în ultima serie, având în vedere că i-au băgat numai primul meci. Dar cine știe. Robsta se tunde acasă. Bă, e bine rău 11-4. Dacă bat OG e perfect, ești nebun. Dacă bat OG e perfect și după începe FaZe cu NaVi, ce părere aveți de la FaZe cu NaVi? Te-a dat pe ochelari, 475 de lei costă ochelarii, 400 de lei cu reducerea din partea mea. Aveți link în descriere. Ochelari de protecție pentru lumină albastră, nu-s de vedere, n-au dioptrie, n-au nimic. Dacă bagă Vic în termin, uite, apare pot să mă uit și mâine. Bă, Raul, ăsta e în urmă cu live-ul meu sau de ce nu înțelegi? Eu mi-am pus aceea, acum am crezut că m-a întrebat altcineva, am și răspuns de două la aceeași întrebare. De ce nu joci la turnee? Că nu sunt suficient de bun. Case opening o să facem, nu știu, nu cred că facem. Dacă are cineva bani și chei pe cont, aș putea să fac după meciul ăsta pentru că o să fie 15 minute pauză până la FaZe cu NaVi. Dar dacă nu, nu prea am cum să fac. Cam are reducerea 15%, până 70 de lei până la urmă, nu poți să te speri. Lumea folosește și codul de pe garaj care îți dă 1%. Până nu te costă nimic, ești bun. Nu merg trade-urile momentan, nu merg inclusiv, implicit de fapt nici, nu merg retrase nici skin-uri de pe Hellcase, din păcate. Și eu încerc să scot un carambit de ceva timp, o să mai încerc, dar nu merge. Nu știu ce o spera, să-i zic 3 prețuri diferite, adevărat. Singura soluție pe care am găsit să treacă Game Legend direct la Legend e să fie Sprout NaVi 2-2, man. Lasă-mă că nici Challenger Stage nu e rău. 11-4 at the end of that first half. OG lighting up the server. A couple of stray rounds here and there for Saw. Și joacă așa slab tine și joacă de mai mult timp, nu doar acum. Nu mai e în prime, este timp. Și mai așa tânăr, mă, Kenny are 26, 27 de ani. They were willing to fight you down mid. They were willing to push into your spawn for crying out loud, taking all the way down middle into ramp in a lot of these rounds, trying to challenge down Banana. It was a real aggressive CT side, and that just comes with the territory. It's allowed this 11-4 half. Some phenomenal moments in here for OG and some sad ones for Saw. Coming in trying to pick up the pace in this second half with an aggro pistol round. Deci azi se bage coin în mai, se bagă coinul mai devreme. Se bagă până în mai. Sau de fapt, când începe majorul, nu, cred că în mai se bagă. OG, let's go, OG. OG flipped the script and right in a 12th round on this pistol. Teoretic ar trebui să fie, da, iar reducere la capsule. Ce coin? Coinul de piche, nu? And the sad bit is, you've got to do something. You can't afford to just let this. Da, Game Legends și la Legends Qualifier, dar pana mea joci 2-1, nu te bazezi pe Legends Qualifier, au 3 șanse, trebuie să bată. Mă rog, nu e chiar 2 șanse mari, că-s 2 best of 3-uri. Dar ce mă, că dacă bat OG acum, mai cocoșează mâine, mă, ori pe Falcons, ori pe Bait, ei bat. Bine, sper să joace cu Falcons, că-s mai slab al Falcons decât Bait. Chit că au 2-1, o să vedeți că nu sunt așa periculoși Falcons. O zic că îi bat Gamer Legion pe Falcons. Nu știu să zic de Diamond Coin, bro, e ultimul major ăsta, e greu rău de tot, sincer, de făcut Diamond Coin. O să încercăm, îți dai seama, dar e greu să nimerești, depinde, vedem ce formă au de fapt. Nu, e greu oricum. O să fie surpriză, o să fie ce-ai. Despre ce discutăm? He wrapped up through middle and shut down those short side players.
Te pup, Petrule. Mersi de membru, bine ai venit. Bă, un battle de membri ok. Cum e? 100 de membri. Corect, bine v-am găsit, vă aștept pe Discord. Cum faci cu voi, nu? Când o să apar o să vă explic. But the game might not be very long. If that first rifle round falls on deaf ears, you're buying again and up against 15 with 4 rounds to your name. So, dire straits right now. Te pot, Pitic, mersi de follow. Ce uitați dacă să nu stați un follow. Hai mă, OG. Hai OG cu victoria aici rapid. Să înceapă FaZe cu NaVi. Dacă se termină acum repede meciul, începe chiar un pic mai devreme față de cât era programat. Oricum, avem deja aproape 6 ore de stream. Avem deja aproape 6 ore de stream. Cred că prindem iar 9 ore, cred, 10 ore, depinde cum e best of 3-ul la FaZe. DG2 de ce n-au nimic? Pentru că sunt în grupa B, asta e grupa A la rămără. Europa are foarte multe echipe bune, prin urmare sunt 2 grupe la aceste calificări, la aceste rămărări. Iar G2 sunt în cealaltă grupă, grupă care e mai grea din punctul meu de vedere și din punctul meu de vedere. Who are fantastic in particular at like opening moves, and then you have Fiku as this and Dexter in fairness. He's kind of a jack of all trades in that regard. But yeah, you're Fiku who's like a really strong closer, right? And so sometimes they're not all on at the same time, right? So you never get that like complementary vibe. But right now everyone is just excelling in their craft, excelling in their field. I talked about it in the first mai sunt români care trebuie să joace astăzi FaZe cu NaVi, atât. Și după FaZe cu NaVi o să aflăm și la ce oră joacă românii mâine, dar vă anunț oricum și pe Instagram, dacă îmi dați follow acolo, mereu anunț toate live-urile, tot ce facem, pe unde mergem. Just cause chaos with the Mac. They can leave him here for the time being as well. They've put him in a cubby at top B, go full flusher, and everyone else just rotate out and work A. They actually do want to be X-Sec. They're going to let Fiku be the faker. No needs to do it, but he can hear every footstep from the apartments. Here's step bait for Fiku. There's him dying, so now they may as well just go into the site. Nice flash, JAXYYYTV went over that coffin smoke. He'll go back for more, and that's a sign of the times. Desperation strikes, and OG will plant that bomb. Merge codul pe Gunnar. E JAXI simplu, n-are cum să meargă codul pe Gunnar. Merge la orice ochelari, chiar dacă e redus. Am arătat acum o oră. Cred că am băgat codul Ștefan. Și cu asta de Mbappé, am stat mult în picioare, în fund, stau și o rundă, 2 în picioare. Dacă stau full în picioare, nu mă mai vedeți. Ștefan, poți să te întrebi ce cod ai spus? Okay, sorry. Yeah, no, I got a bit nervous too. I was scared. M-a scos la colț. That felt like a round for Nico, honestly. If he didn't swing there, they had to go manually clear him. It would have taken some time. E bine, mă, nu, e bat OG, e bine rău de tot. E bine rău de tot, să evite Game Legion, FaZe sau NaVi, că cu restul cumva o dau. Se păcălește ceva, dar FaZe cu NaVi o să fie greu. Real vorbind într-un best of 3 calificare de Major. Nu poți să-i surprinzi așa să-i iei cam tare, că au mapul la oalea. Deci 80% din pro player au 2 tone. E ușor să te joci mult la calculator. Da, dacă mănânci nefiind activ, e ușor. Ce model ai? Sunt la secțiunea naturală. Modelul meu. Even though they don't win a 1v3 or a 3v3 rather in the post plan, I guess that's what it starts off as. Some nice kills from Story to bring it back. Infinite Gold. You know, this is but the first step of the marathon for Saw, really. You know, like they've only just had the starting gun go off, so a long road. Cineva mă întreba dacă avioanele ar trebui să aibă claxon. Da, mă, chatul ăla bun. That much is guaranteed with how this game has gone so far. Bă, mi se pare că sunteți în prime cu întrebările în ultimele 3 minute. Wow! Dar la 3100 de like-uri nu pot să vă cer. So the going is still tough. That's one way to molly the balcony. That's crazy. E pomina, știi, și frumos să rămână că a intrat pe live. Haide, OG. Am că gata portughezi ăștia. Ai gata cu portughezi ăștia, că deja aproape 5-3. Ce să mai și fac acum în situația asta?
țină să de vorbă pe aici, ăștia iau mid control că doar 2 acolo. Sal. Trecut smoke-urile pe jumate, midul lor. Se face troll, da, na. The worst case opening as well, man. You lose Ujax, just barely gets away, but with just 4 HP, all he is mere presence. Nu fi bine drept unghiul de sus că n-au ochelari Gunnar. Full trolley! Just one man lurking in the back of the pit. That's just Roman. Mai sunt băiat de ce mă țin de țâțe, nu mai zic nimic, ești bun. Nu e ca și cum am un scaun aici pe care stau. This is great for Saw. If they send it, they can fast flank this player. It's the only way they can win this round right now. Is by having a quick rotate, because that. Ce zici, se bagă vehicule în CS2? Nu. Dar o să se bage multe elemente noi în CS2. Se vorbea inclusiv de agățătoare de alea ca la Valorant de armă, multe modele adăugate acolo în joc. Când mai exact nu se știe, dar sunt multe resurse băgate. Cred că tot testează chestii. De-aia că sunt și lucruri. This guy is a bit of a tap king, really. Lovely one way to play around. They don't even know where they're getting shot from right now. Next, holding on to the mid flank. 20 seconds on the clock. The bomb Ai! but it's cut down. Haide, mă! And so Saw, something to be proud of here as they repel the B play. Ne pup, Alexi, mersi de membru. I've got to say, man, he's very tap centric against these kills. He was doing it back on overpass. He's doing it. Ia vezi expresia aici de Maramure. Și au ăștia cu tine de te boscorodesc așa. Boscorodesc, boscoro. Bun oană ăsta, ești bun, păcat să termină jocul. E dat asta în sală, spate cu biceps. To wait out that smoke and try and find Roman who can hide in the pit and buy time. Îmi pare rău, dar trebuie să câștige SO să-mi iasă biletul greu să câștige SO din punctul ăsta. Nu e imposibil, că se face 13-7, nu mă înțelege greșit, dar greu. Ai văzut că se lansează Windows 12? Au terminat pe 11 și au zis gata, 12. Bine, de fapt, bă, mie îmi plac chestiile, nu e așa. Nu sunt adeptul la, adică și la 11 am trecut, mi se pare nice Windows. Are animații mai mișto, alea. Mai ales că toate piesele astea noi și plăcile video și procesoarele și toate astea sunt făcute să meargă bine pe ultimele generații de Windows, adică sunt mai optimizate mai bine oarecum, dar dacă ai un setup de acum 2 ani, de exemplu, Windows 10 oricând. So there, second player gets caught, but they're coming through. Flash should be good. Ooh, the spray down is easy, and Saw make quick work of the eco. Nice shots for you, Jerks. Maybe these eeks. Top up. Hai băieții, haide, OG! Bit more warmed into this game. He's had a very quiet one. This is great. You know, you keep a 5 alive round. Right? That builds up your money. Suddenly, in those moments where... Nu pot să... Uite întrebare. Când lucrezi spate, biceps, lucrezi și deltoid dorsal, controlează sau e chiar o întrebare pertinentă? Cred că doar prostie, nu? Sau... Ce am... Nu știu, frate, n-am de ăla. Deltoid dorsal și ție mâncați. Eu mușc al spatele, bă, nu știu, am făcut niște exerciții de alea așa, a plecat și exerciții de alea așa, cred că l-am lucrat și pe ăla, nu știu. Am lucrat orice parte din spate ăsta. Am lucrat pe marele dorsal, pe mediu, pe mic, pe de-alea. Ce faceți, OG? Looking to get out of there as well. Story will escape with this AWP, but he's going back, looking to double dip. Why stop after one, he says. Looks for more, but Neo Frag will stop him in his tracks. Yeah, that nade, that smoke kicked up by it really gave him no vision. Ooh, it's ugly, but they're going to try and get this boost up. Scale the rafters. Fiku looks for that shot over the pit. It's been spotted, drops down. Dexter ăsta are șanse să facă o rundă mare. UJAX moves ahead of it though. And again, they're going to jump the gun, but this might be perfect timing. Neofrag just pulled back out of the middle. Ai, ce timing, bă, nu se așteaptă niciodată Fiku să le ia runda. And that's an easy frag. Nade out. Neofrag can't prime his gun in time. And mid-control take him. Just a very low Dexter stuck in apps. 30 seconds and Saw with the bomb in their control. He might just Salvează și Dexter acolo. The players that are finding kills for Saw. M-a băgat la un skin, să ia și inventarul lui și bagă pe... We wanted those rounds from Story where he creates a bit of space. He starts to shut down rounds for UJAX as well. We know him to be unreal with a rifle at the best of times. Didn't really have that. He fell flat.
These are 2 rounds back-to-backs where he's straight in your face. He's giving it the big one. The whole team now starting to get Romanii verișori cu frații romani de la Tecuici de cântă populară, da frate, ele. E evorul lor, de la țară. Dexter că seamănă cu Zăsami adevărat, ești nebun. Ce găsiți voi orice asemănare cu orice YouTuber pe ăla, pe Ralen l-ați făcut, hai man, pe Dexter l-a spus Zăsami, vezi că e un Zăsami mai bărbăz dacă stau să moment așa. Dacă avea și eu chelva știi. FaZe. But you know, right now we're kind of witnessing a bit of a transformation. You know, like it was kickstarted by Roman once again. There's like one of the more experienced players here, right? He's been in these sorts of positions before. And, you know, with him finding success with OG, echipa lui OG Izbul. Da, mă, da, asta zic. Întrebările de major, astea sunt întrebările major. It feels like that's what we're getting now, right? UJAX got a couple in that eco round where they play over towards B. Now he's influential in that. Adevărat că și l-am făcut pe ăla de la Viperio, partist ăla, nu lucru curtea, da? Chiar seamănă cu nu curtea, să mai și faci. Right, for UJAX he started, you know, playing on LAN at least in 2021, right? So still relatively green when you compare it to the, as mentioned prior, almost decade of experience on Mutira. Portughezii ăștia mi se pare că seamănă toți mâncații și vrata. Ai, ne-ai ăsta puternic. Mamă, dacă îl omoară pe Roman ăsta cu flash-ul, tot ține de timing. Been a star in this third map. Can he hold the line? Looks easy for him. Roman overwhelmed after the double, but he does a lot of damage. Brings Neo frag down low. Că joacă bine Roman la pic, să moară Jana-i cară până acum. Just got to finish the job that he started. They win that mid fight. S-a plantat. And OG, they'll get the bomb plant. They're kind of happy with that, right? At bare minimum, getting out with a bomb plant, raising a bit of money, but that's it. That's all they manage. N-a fost rău. Yeah, I like that pistol spam actually through the smoke. They must have called he was low. Eu semăn cu Andrei Versace, de ce mă Cosmine, mă, de ce ești rău cu mine, nu înțeleg. Uite asta, auzi, Andrei Versace. Vezi că să mai țineți stele mega rău. Mersi de follow Pitic și Q Andrei, vă pup, băieți, bine ați venit. Nu uitați să-mi dați un follow și pe Insta, dacă să mă. Right, over these last few rounds, Sora getting hyped again. Bro, these guys look sad whenever we cut back to them on the cameras. Now we're seeing celebration. Now we're seeing cause for belief in this comeback after all. It might have felt impossible coming into the second half, but now they see it's not at all. There's 4 rounds between these squads. This huge deficit is să nu uit să-mi iau shake-ul de proteine, dar n-am shaker curat, nu știu, să văd dacă poate n-am mașină să la vas. Dacă e curat shake-ul. Dar mă duc când începe FaZe cu NaVi, dacă e să văd. Se întâmplă, doamne, aici, ești nebun. And Sora playing everything right now. They're going to rotate a second man back to B. De ce trebuie să bată OG? Pentru că ar avea traseu mai ușor și Sprout și Gamer Legion. Contează mult rău de tot să bată OG, e super important. Că dacă nu, se pot întâmpla niște rezultate astfel încât să joace Gamer Legion cu FaZe sau NaVi, ceea ce nu e ok. Și Gamer Legion la fel, ar putea să pice cumva cu Virtus Pro, nu știu, sunt niște variații de astea de în funcție de cine bate. Așa dacă OG bat, orice ar fi, Sprout joacă cu Apex sau One Win, mi se pare, ceea ce e ok, ar trebui să poate câștiga meciul. Și Gamer Legion joacă cu Falcon sau cu Base. Deci. That story again on the orb. He silences Fiku and just waiting in the smoke, ready to tussle if they push on through. It's going to get messy in the final 30, but just trying to just deny anything with the backup of UJAX. 2 frags apiece. Dexter, he's been sick with the orb, but this time he's going to be ill as he falls out. 13-10. Yeah, these B hits are kind of. Hai, mă, mâncava-și gura voastră. Hai, de OG, nu mai faci șuste de-astea, că mi-am capul. Lurking there in deep hallway, Sora ready for it, man. And you kill Fiku there, you know a B hit's coming in. Mutiris is only confirmed. The smoke fades. Îmi comești cu emoții, da, rău de tot. E groasă ești, nebun. There's no smoke. There's no way OG can cross in. So I'm getting nervous on this T side now for OG. One of the things that is kind of cool, you know, you touched upon this earlier on about how in that infamous RMR game, you know, we had this kind of trio that now the core of this team, right, that stuck around Mutiris, Roman, and just, you know, looking
Adevărat, a venit băiatul ăla să zică că are el bilet pe SOE, ești nebun? Le-a dat mare buff. Băiam că acum trebuie să mai ascunzi, ești nebun. Proxenet, neproxenet, că eu nu apreciez sport. Getting involved, having these rounds that are carrying a lot of impact. UJAX has come alive. He's had multi-kills across the last couple of rounds now. So n-am pare PUBG, ajută echipele românești. Echipele românești, echipele cu români mai departe. Contează mult. Bun. Here's the round where OG get the advantage. You knew it was going to happen. It was inevitable that at some point they would be 5v4 up. Now the question becomes, can Saw hold on? These rounds are not easy and OG are keeping it pacey. Story's not ready for the pace on this one, but he does have support. Roman up in the apartments and the AWP holding the line. They're melting them on the short side and they destroy OG, who try to play fast up into that A site. 5v4 disintegrates before their very eyes, and it's 4 left standing tall for Saw at the end of it. I could have gone so wrong there for Saw, right? With Story unscoping on middle as they came back from Banana, and then even pre-scoping on short, but they were wider. Some missed shots on Tech9 run and gun. What can you do if you're OG? Perfect crossfire. You can see how desperate OG are getting, right? Even just in the communication. We're seeing very fast T-side rounds here. Making plays immediately. Where Saw still have the util to trade out. OG are going for it again. They're going to pop up mid, but Flash probably won't get this AWP. It has at least one in him. Missed shot, though. That's a calamity. Reducere is up close. They do clear him, but he gets away, and he will survive. Da, bă, ficule, băi! Finally gets a double kill with the App Slug. This has been pretty unfruitful. But he's put up the goods for OG, and they've picked a 14th off the tree. It's not an easy task, you know. You might be better off just showing restraint here. Now they got the money; they should go for this. Oh, just looking for a way back in, but there's the trade and equalizer rather. And now UJAX smoked off, coming through it. They are on him, man. Neo Frag rings it down with the AWP, and so there's a round for OG finally breaking this streak. It was getting scary in there for a second. Yeah, 7 in a row. Che bine, mamă, deci a tras FIFA aici. It's crazy how quick OG are playing. It finally works, right? But they've been doing it all half throughout this 7-loss streak of just really quick opening attempts up top mid with the AWP. And yeah, Story missing that AWP shot, that's a huge problem. It's the first domino that falls, and you know what happens next. So they're not surprised by the pace. And they'll meet it again. Look at how quick OG send up mid. Dude, the pace of this, everyone just wants to fight, they want to scrap, they want to have an absolute... Te pop Sechi, mersi de membru, bine ai venit, să română. Hai mă, OG. They're gonna flash through, that's what they're looking to do right now. They really want to just fight from the get-go, man, taking every engagement they can. Roman makes it back into the pit. Once again, bravo, băi, ce înseamnă un flash bun. Gata, nu i-au bătut, că mai au bani ăștia, dar e 15 oricum. N-ar avea nici cât să bagă la rândul, sincer. Dacă nu cumva fac fără greșeală pe mine, fac dar ține Dexter ăsta din a second, ar trebui să cam știe, că mă rog. If something isn't provided here, it's so tricky to grind a way back in to these retakes, even in even odds bout, let alone when you're a man down. Kind of not even about the money at this point, right? It's like you can't even justify going for this. O să bage mă la rând acum, că au bani. Hardest site to retake in the entire game, and they have a man down, and not even like a molly to clear a corner. They can try and smoke off pit. That's their only option. They're looking for a last-second stick. This is honestly their only play, unless they're just going to hold off for exits. Going to move in with seconds to spare, but the timer elapsing now. The Neofrag just need to hide out. Bine că i-a tras de curul ăla, că era groasă, ești nebun. And it's a done deal. It's a finished round. Story dead to the bomb. Everyone falls but Nico, and OG find 15 elimination points. Măcar au murit mulți și de la ăștia, știi? Și asta au încercat să facă aici. E bine și asta oricum. Mă rog, pentru SO e bine că e o decizie corectă aici, că ei aveau bani și l-au scos la ăștia aproape toate armele. Dacă câștigă runda asta care vine, fac cred că OG, cred. I think if anything, that's going to make this slam back down to reality that much harsher. Now they are just one round away from elimination in the RR. plantată la G2. Never seen this before. Yeah.
Oh, it's horrible, man. This is going to feel Uite, like nu mai au such bani a OG cursed acum, map vezi? for Saw in the future. Like it's the... all right. In his defense, Molotov did kind of curl around that smoke, so... You know, frag brought down low to open, but not the end of the world. S-a mărit damage-ul, dar era bomba la G2, nu era bomba default. Waiting to deny any sort of control towards the brackets, and that's where Era bomba pusă în spatele they site-ului. found countless success towards the A site. They want to run that back. And they are speeding things up here, starting to make their move in. You've got the first bit of control that you need to play with, but they just scope it out, go for a bit of a read. Bombs on the move as well. That's on the back of Nico, and they're wrapping back down towards Banana. Not really seen these B hits go too well for OG, but they've been often, you know, in those 4v5s after slower rounds, and so taking things a lot more serious now and respecting that utility. You'd hope. Neofrag, he is going to smoke. He wants to go through late, hoping that Saw had already taken Banana and he'd get offered a kill. He didn't though. Nice shot for Nico over the smoke, and again the captain steps up big for OG. Well, here we go then. 4 players remain for Saw in the back of the B bomb site. History repeating itself once again, but will it be a different outcome for Just? It's a clean connection onto Nico, but the numbers are now equalized. Story struggling to survive. Backs off into the corner. Resets. Fiku on the flank hits the head of Roman. Reduces him. Time ticking away. 15 seconds as Flames will slay. It's all on Story now with 12 seconds on the clock. They've got to get the bomb down, and they've got to do something to pop off here. He's just biding his time. They're still not going for the plant. It's going to be far too late. If he peeks out and hits it, Mamă, ce bine au jucat OG ăștia, incredibil ăștia bun. Ce play bun, doamne. Doamne, ce play bun, l-au așteptat pe ăla aici de bun să vină, s-a ascuns ăsta cu bomba și criminali ăștia bun. Unfortunately, once more for Saw, it's the latter. They are done. Heartbreaking for them. For OG, wow, what a journey across this series, man. They started strong on Nu, ce că toți jucătorii sunt grași aici, în afară de Nico, restul fit. By the time we got to Overpass, then we head into Inferno, lights out in the beginning, and then they have to withstand, they have to adapt. They have to rebuild after that 7-round streak from Saw, but they do it. Ca bine și Saw, oricum. Dude, I mean, it always crushed me. Roman played his heart out in this game. He really Ca bine și Saw. Lăsăm stream-ul ăsta pe mut aici, pentru că o să înceapă FaZe cu... Ia să vedem. Fnatic cu Bait. Deja 9-5 pentru Fnatic. Bun. Bun aici. Urmează chat. Mare match. Ești nebun. Mare match. FaZe cu NaVi. Chat. FaZe cu NaVi la RMR. Cine câștigă se duce direct la Legend Stage. Ești nebun. Direct la Legend Stage, tată. Important. Bă, dar stai mă, că acum văd. Sunt 2 sloturi aici, mă. Bă, păi dacă Mihai bate mâine, e ușor, mă, să se califice, că sunt 2 sloturi aici. Gen, poate să termine și pe 4. Bă. Dacă Mihai bate mâine, e Legend Stage, mă, direct, uite. Nu? Sau sunt eu prost? Nu, frate, stați așa un pic. Deci dacă Mihai bate mâine... Că nu este nimic, stickers în 2023. Bă, nene, bă. Sunt 3 echipe care... Deci la 2-0 se califică 2 echipe și la 2-1 mâine sunt 3 meciuri. 3 meciuri de 2-1, 3 meciuri de 1-2. Deci dacă mâine Mihai este în primele... La sistemul la Butch dacă Mihai bate mâine... Se poate califica direct la Legend Stage, pentru că sunt 2 care se duc. Că sunt 2 de acum care se duc, plus încă 3, sunt 5 în total. Nu cred că e tiebreaker, nu se ia tiebreaker, se face sistemul la Butch. Ce mă, mai au un call sau ce se întâmplă? E tiebreaker, mă, sau ce? Nu, mă, nu cred că e. Cred că se face direct cu sistemul ăla, mă, că n-a fost, mă. Bă, sunt 3 cu 2-1. Sunt 3 cu 2-1, că o să fie 3 cu 2-2. 3, sunt 3 care se califică aici.
Uite, 3-1 team with highest difficulty score to Legends. Team, uite. De ce nu apare Teams aici? De ce apare Team? Ce scrie pe Swiss, mă? Ah, 4 place decider. Ah, deci trebuie să termine, ca să se ducă direct, trebuie să termine pe 3. Și după care o să joace best of 3. Păi da, mă, dar oricum. Oricum, da, se joacă un first place decider, da, pentru seed-ul 2 și 3, corect. Ce vreți, mă? Ce vreți? Mă gândeam că apare ca aici gen ceva, da, am înțeles. Deci dacă termină pe 3, adică dacă termină pe 3 și are cel mai mare difficulty score, ok, dacă nu se joacă Sunday ăsta, nu? Duminică la 12. Putem să ne uităm oricum la el. Doamne, aștept să bată mâine, Mihai, ar fi tank. Păi și cu cele care au pierdut doar un meci și au 2-1 gen Fnatic sau FaZe sau NaVi sau Bait? Păi, pana mea, stați așa că cine câștigă dintre astea o să facă 2-3-0, se duc direct la Legends și 2 o să facă 3-1 și o să fie și alea. E greu oricum, stați așa că e greu. Că la 3-1 aici, dacă nu termină pe 3 direct, să se ducă direct Mihai, poate să pice cu FaZe la tiebreaker. E greu, dar, bă, nu e imposibil, ceea ce e bine. Ceea ce e bine. Grupul de Discord din descriere. Da, deci care au cel mai mare scor de la Bush Holes ăla, adică practic care o să fie pe locul 3 după dacă, repet, în ideea în care bate Mihai 2-1 mâine, că la cum arată meciurile aici, cu OG care au câștigat. Deci astea toate s-au pus aici, stai să dăm un refresh, că sigur s-au mai adăugat rezultatele. OG au câștigat, bun, s-au pus toate rezultatele, deci, la cum arată lucrurile acum. A, deci dacă bate NaVi, stai mă, că dacă bate NaVi joacă cu Falcons. Dacă bat FaZe joacă cu Bait. Dacă bat Bait joacă cu Oilou, deci cumva noi trebuie să ținem cu NaVi să joace cu Falcons, nu? Că-s mai slab. Cine-s mai slab chat, Bait sau Falcons? Ce să zic? Bait ăștia au bătut Virtus Pro și Mouse. Falcons ăștia au bătut Sprout și Mouse. Da, uite, au bătut la Dallas aici pe Falcons. Da, cu Falcons, deci, mamă. Chat, ținem cu NaVi? Ținem cu NaVi, chat? Că hai să zicem că Fnatic să zicem că îi bat pe Bait, da? Mamă. Ținem cu NaVi, a? Să ținem cu NaVi, chat, să-i bată Fnatic și să ținem cu NaVi, că dacă bat Fnatic și NaVi, joacă mâine așa, uite. Sprout cu Apex, pana mea, pe Apex ăștia i-au și bătut, au și pierdut cu ei. Dacă trebuie să-i bată, adică... Și să zicem că se întâmplă așa, bat FaZe. Mamă, uite cine joacă la 2-1 Into the Bridge cu Bait. Bun și-a Bait, nu știu, habar n-am. I-am bătut Into the Bridge pe Virtus Pro, meme, players. Aici la 1 mini, nu știu ce să zic, să zicem că bat Sprout, VP și OG. Vezi că nu e rău, ești nebun. Nu e rău, traseul ăsta, chat, cum ar fi? N-ar fi ideal traseul ăsta, chat? Bă, la cum arată traseul aici, din ce văd eu, nu prea mai au cum să dea de Virtus Pro, ceea ce e bine. Și FaZe nu cred că se încurcă dacă e sau NaVi. Bine, de fapt, dacă bat FaZe, oricum se schimbă tot traseul. Ia uite, dacă bat FaZe, se schimbă tot traseul mai departe. Ia uite. Și ai puțin vobiți. Mamă, ce calcule aici, nu te doare mintea, să mor eu de nu te doare mintea. Ce se întâmplă aici, e incredibil așa ceva. Ce aia, mă, trebuie să se întâmple. Na, mă, nu e, cred că cel mai bine să... Nu mai zic nimic, ești nebun, sunt prea multe calcule aici, nu dau seama aici, bun.
Doamne, nu-mi dau seama, jur. Jur că nu-mi dau seama. Bă, cel mai bine e să bată NaVi. Ca mâine Mihai să joacă cu Falcons, să bată FaZe. Aici să zicem să bată Bait, că e best of 3, cred că Into the Bridge te pierd în best of 3. Aici dacă bat OG și Sprout și Virtus Pro, cam astea sunt meciurile. Și dacă bat one win ăștia și scot pe OG, one win cu Sprout pentru calificare. Nici nu poți să te superi. Mamă, dar Falcons cu Virtus Pro, Rip Kenny's Dream. Cred că e bat pe toți acum Virtus Pro. Bine, de fapt și Virtus Pro cu Mons, fie meci greu. Da, nu știu, e dificil, ești nebun. O să fie dificil, dar pana mea, OG ăștia s-au chinuit cu SO. OG ăștia s-au chinuit cu SO. I-au bătut Gamer Legion. Hai să vedem. Uite chat, începe acum. Ia vezi mă că au pus direct astea, le-au actualizat aici pe stream. Vreți să ne uităm direct la stream chat? Ia să vedem. Hai să mai și o dată să scoatem. Bă, vedem în funcție de rezultate, contează mult. Eu zic să ținem cu NaVi meciul ăsta chat. Să joace mâine Mihai cu Falcons. Ești ca taximetriștii a 1200 cu 1500. Da, fac toate calculele din lume, te doare mintea cu mine. Sending items on the site is temporarily disabled, we apologize. Da, deci nu merge să scoți item pentru că e picat tot ăsta, am înțeles. They skip an entire stage of Paris and go straight through to the Legend stage. That's what they want, and the man at the helm of the FaZe boys always has a lot to say. So let's check in with Carrigan. Hai să punem aici. Carrigan, thank you for joining us. Coming off of Pro League, now coming into this. Cine ții în acest match? NaVi. Să punem un vot acolo. Obviously the rematch from the semi-final last tournament against NaVi is going to be a good one, and hopefully we close out again. I mean, it's always strange to play these best of ones. You have to be very focused, but now we're into the best of threes, so I think from some point we should expect to qualify for the major. Yeah, absolutely. Did anything really surprise you in the BO1s? Were you surprised how close they were, or did you expect some stiffer competition coming into this? I expected more of OG. I feel like that was one of the best ones where we kind of felt in control. The Apex one, once you got to the CD side of Opais, it just felt like we could close it out. But they surprised me on the CD side. They play really good CS, and I think they lost in overtime as well today. So they're playing good CS, and hopefully they can manage to make the major as well. Obviously, going into NaVi, it's a squad you guys are all too familiar of. Are you humbly confident in coming into this one, or do you think it is still going to go the distance considering the stature of the squad? I think this is one of the games where it's not life or death. So the intensity and how people perform is maybe a little bit slightly different. I think NPL has played so great so far this tournament, and I think that's one of the key players that missed out on the matches against us. So I think it's going to be a tough one. But it's so strange to play the same team in a different setting 2 weeks later, so we just have to stay focused, and it's the best of three, like I said, no pressure, and just play calm and good CS, basic CS, and hopefully we manage to keep up winning against NaVi. Okay, wait. Stop the press. Cool interview, Carrigan. Let's talk veto. Let's talk veto right now. So both teams were going tit for tat in terms of balancing out the vertigo ban, right? And iar nu vedem, mamă, măcar vedem. FaZe's bluff, and FaZe got rid of Anubis, sending us to vertigo. Okay, so firstly, think back to Rio. Vertigo was one of the maps that crept up versus Bad News. Ce n-am văzut, mă, acum realizez. Bă, ce am văzut vreun nuke până acum? FaZe did the exact same thing, right? They were in fear of the Ancient from BNE. They banned Ancient. Mamă, adevărat, dar ce că nici FaZe nu joacă Vertigo, ești nebun? Nu joacă nimeni Vertigo. To lose in Rio and go straight out in the Legend stage. The Legend stage, by the way, that they qualified by running through the RMRs straight through. So FaZe didn't even win a match in the Rio major. N-am văzut nuke. NaVi, this is a map they have never played. They've never played this map with this core. The only time that you've ever seen it crop up, let me tell you the team. Right? The one time ever that this has ever happened. Ia să vedem. Flamey, Edward, Zeus, wow!
on NaVi versus Heroic. Back Bă, chiar îmi doresc a treia hartă. Chestii că facem 13 ore, 14 ore, nu știu cât oră facem atât, facem. Fiți atenți, Simple Flamey. Cine a zis Simple Flamey Zeus Electronic? Și cine mai era? Mamă. Ca să înțelegeți cine a jucat singura dată când s-a jucat Vertigo. A very important game, and it's a statement, the fact that NaVi would let it through. Sure, we know FaZe have been akin to letting this map slip through in time. I think back to that ENCE matchup as well, where they floated it in a BO5, and they won it as well. Obviously, the BNE one is the last time FaZe played it back at Rio. They live to regret it. They haven't even floated it since that point, and now they do it against NaVi, who call the bluff. But so now this begs the question of who's mega braining who, right? Is this NaVi secretly now touching a map that they've never elected to play, or were they just hoping that FaZe would not call their bluff on this? I don't know. Înainte de meci din cărțile alea, păi sunt schemele, mă, lor, sunt schemele pe care le au, normal că știți din ele, ce aveți? Ia, hai, vorbește regele, atenție. No thoughts, I mean, I think one of us will definitely be on major, so it's not gonna mean a lot if we beat them. And if you guys go into against FaZe, what's the preparation like here? Is it because you know them so well that you kind of more work on your own game, or do you kind of look at the previous results so far in the RMR? Yeah, we were just practicing our weak maps because we know that they have really strong pick against us. Either it's Nuke or Inferno. So and now it's going to be more interesting map pool. Yeah. And of course, for you guys, you know, there's been questions about NPL, right, and how he's adjusting to the team. How has he been the last couple of days with being an RMR, being very high intensity? He played much better than he played 1 month ago. I think it's because of preparation and because of the new experience that he has from our team. And of course, last question: what would it mean to you to play, you know, the final CS:GO major? What does it mean to you, being the GOAT? How does it feel to be part of the final CS:GO major? It means that NaVi is going to be on all majors in CSGO, and it will mean a lot. It's going to be one and only organization that's going to be on all majors. Singura organizație care a fost la major, ești nebun? Asta e miza pentru NaVi. On all majors. Well, let's see if we can see it for ourselves. You've heard it from the man, number one in the name, one in the game, and this is going to be game of the tournament, no doubt about it. I think the only thing we want, Harry, is G2 sunt în cealaltă grupă care începe anyone wins this in 2, I will be pissed, all right? Like, we have to see that third map. We have to see Vertigo. Aude că am început de and I think, you know, funnily enough, if there's a world that's going 2-0, it's probably for NaVi, because Ancient's just been such a good map for them, and for FaZe, yeah, Inferno, sure, you could make exactly the same point about them, but adică NaVi sunt singura echipă care au... I want to say it's 3. We all want to say it's 3. Something that is so interesting to me is that when NaVi went through this trend of picking up academy players, you know, and looking to shift them into the main roster, and looking to try and bring up some younger names, you know, guys în Ucraina, a trecut prin război, prin toate alea, ești nebun ăsta, că s-a îngrișat și s-a mai liniștit și el un pic și-a luat familia din Ucraina de acolo, îi face purică, îi crască, e regele, mâncați. The real GOAT. It was, yeah, exactly. Like, Modesty is a keen example there. So, you know, maybe there's some crossover, but I don't know, man. This is so interesting. This is so, and I really don't know who's got the bigger brain here, whether or not. That's the thing. The way this happens is both teams believe it. Today we find out. It's not about who definitely has. No, we don't know. It's uncharted territory. It's an island in the middle of the Pacific we've never seen before, but we're just stepping foot on it now today. Dude, the one time I even got to see Simple on Vertigo in an environment somewhat like this, you know, at least the tournament was more of a show match event when I was working with Dave a little while ago, and it was like, okay, Simple subs in last minute, and he's playing Vertigo, and already you could see there were signs where the team looked a little bit uncomfortable. But then I heard rumblings that apparently behind the scenes, maybe there had been a lot of prac that was going on. So if that's now come full circle about 8 months later, this is the first time we get to see it picked, first time we get to see it played. They come out looking like absolute demons, bud. The storyline's there. Like, the fact that there's so many ways this could go, it's just cool. That's a whole other conversation, right? Like, prac partners, you kind of
If you're a team that has an Instaban and you want to play a map for the first time, you want to hide it. You don't want to let people know. So who have NaVi been playing? Who have they been practicing? Did FaZe know it was coming through? Did they expect it in this series? Or is everyone shook to the core? We're about to find out, folks. Map 1 of this series is Inferno. Map 2 is Ancient. And to end it all, we go 50 stories. Tool, join us for a 3-0 match. A legend stage on the line at the Blast Paris Major. It's NaVi versus FaZe. Yeah, let's get ready to witness some history then, shall we? Hi, Potentially in that third map. Ooh, lordy, all right. Legend stage on the line. NaVi v FaZe. It's NaVi with a CT side start. Simple, looking to kick things off in good form. Runs it, twists, stones him. And Perfecto's even getting aggressive as well. Now he's out on an island here. Dearie me, Perfecto's getting hounded. That is ballsy to say the least. Maybe a little too ballsy. Out of the round out of Carrigan. Over in the apartments, MPL holds the line, but will get pressured back into a more passive angle, giving apartments control over to FaZe. While this has been happening, Simple has still continued his mission on the B push. He is fully in their spawn right now, and he's cleared out all of second mid. NaVi know it's the A play. Hang on a moment. FaZe are coming back. Simple's right here. Simple is right here waiting for them in at the ramp. He's going to let the first few cross, but Rops still holding for him. Reads that well, and FaZe now have the advantage as they hit up B. 3 players checked that. 3 different players look towards ramp. They were not falling for that. Now set for a retake without a kit in a man-down scenario. We all know Inferno, we know how it goes, and not well. FaZe push through. That's a big kill, Rain. Essentially making this round unwinnable. Bit has an argument to be made, though, taking him back down and putting us in a 2-on-3, forcing fights his Carrigan into the spawn. And now it's Bit against the world with FaZe on a crossfire. There's no way he can get back in here. They will not give him the satisfaction. Bă, chat, nu mai vă bucurați la Carrigan că noi ținem cu NaVi, n-auziți? Trebuie să joace mâine cu Falcons, băieții. It started just the way we wanted it to already. Haide NaVi, haide Simple. Noi trebuie să ținem cu NaVi. Dacă bat NaVi, mâine joacă Mihăiță cu Falcons, e adversarul mai ușor. Back towards T-Spawn. Man, I was just thinking Simple was going to go absolutely off, right? Just cut him to bits like a human hatchet. Instead, that pistol round falls in favor of FaZe, and the game has begun. I like the vibe that NaVi attempted to bring as far as pistol rounds go. Like they were playing that very aggressive, very in your face. And I gotta say, the mid-round like realization from FaZe to completely change the game up and go back into the B play is brilliant. You know, that is Carrigan doing his tricks. Yeah. The logic we use of like, oh, when you're on an eco, you play very loose and you play, you know, you make moves you wouldn't make in a gun round because, hey, screw it, you know, we got less to lose, there's less on the line. It's kind of the same mantra I expect from a Legends game like this, right? A 2-0 match where neither team is really facing elimination, neither team is too worried about their destination. They know they're getting to Paris, but everything's off, you know, everyone's loose right now. And I think we could be seeing a lot better individual level, a lot more plays being made. I think this has the potential to be an explosive matchup, more so than the names would even suggest. And they suggest a lot, Harry. FaZe NaVi, always a banger. FaZe do their due diligence at B, forcing a triple stack. They go back to their mid take. Double long. FaZe can completely avoid every single player of NaVi if they want. But they're coming in. Yeah, Bit's going to open up. Rob's dead, trying to wrap around over towards long. Now his team have taken the site, and that's maybe the more important object here for the FaZe squad. They're going to have a chance to get the bomb plot, but with NaVi sat a man up and now armed with an AK, they might look to give this a go. They're all hanging around. The only thing that made me somewhat doubtful was the triple B lean having to rotate in, which has wasted precious time, right? That's like the one issue you're having here. Gata, chat, sorry. At bare minimum, you want to give this a look in. You want to feel like you at least tried after going 5v4 up. And so here's the push in first. Sprout, da, joacă mâine. There will be a response out of Perfecto and MPL, who's having a round with the hero AK. Just Carrigan, but this guy clutches his big. MPL rises up and takes his head off. And it's close, it's down to the wire, but MPL's fist bumping, he believes he's got it. NaVi, Olele! With milliseconds to spare.
The 1-0 bomb Fnatic cu blinks. bait, That nice. should not be around for MPL. Dude, he gets off the bomb there, jumps Nice. up as his teammate falls and hits the instantaneous headshot. And I wanted to talk about MPL because this guy, yeah, we've only seen 2 BO1s for NaVi. Yeah, they were favorites in both of them. Yeah, they won them both. But he has had great games so far in the RMR, and it was the opener against Into the Breach on Inferno, Adică e ok where he dacă put câștigă up a FaZe. fantastic Nu e ok, că joacă performance. cu... This Mă guy's rog, playing e ok great că joacă cu Counter-Strike bait, right now. dar He went joacă mai prost Falcons 31-24. decât bait. Second game even had a 1.6 rating at +14. MPL seems to be getting more and more comfortable with this team, and I'm here for it. Of, Teco, direct FaZe. Yeah, I mean, you know, they've been putting in a great deal of effort. I mean, even before games, you see Blade talking it through with him. They are giving him the support. They are giving him the resources, and they believe in him. And hell, I mean, if he can keep this up, ooh, what a terrifying prospect. Something you've never even really had to consider. He's had a couple of nice moments, but the consistency hasn't been there. If that's something he can find, if the ceiling hasn't been hit, ooh, it's very exciting. And he is a very young, malleable player, is MPL. Tucked into the corner over at long. Has support in terms of util, flashes to gear him up for a peek in a mid. They don't have util, so they can't flush him out. And so he's given an option to escape. He'll take it. FaZe looking for Deagles. Carrigan sees the jump. But it's a long take for FaZe and dry at that. MPL, does he have more flashes for support? It seems not. In fact, they were the only one back at the B bomb site. That's where Carrigan's edging his way towards. There's MPL with a dry swing, taking 2. And the bomb's loose. 20 seconds, FaZe getting picked apart. Nice shot from Rain, but it should be no more, you'd like to think. Bomb trying to get retrieved. Rain doesn't last much longer. And MPL confident, but Rops will punish. 15 seconds, he needs to die, and Perfecto will grant him that. Carrigan falls finally, and NaVi, a couple of casualties, but they deal with the eco. Yeah, boy, this is what we needed to see already coming out, looking like they're ready to tussle. Și scaunul ai, cred că e pus în deschidere scaunul. Sau dacă nu, cred că dacă schiționezi slamării scaun, ar trebui să apară. Atât denumirea complet. Keep his mentality in great stead, keep him building up so he can be a critical part of this team. And frustrations already on the faces of the FaZe boys already. Robs, you can see the devastation from the previous round. Now here at least they found themselves armed once again. The arsenal is restocked, AK-47s, and utility to support. De ce să mă conezi joacă Vertigo? De ce? Că e harta lui FaZe? FaZe respect the banana take. Hai să fim serioși. In their first full buy. Looking to get in there later. Rain loves a wall bang. If you watch him on Ancient, we will later as well, but takes apartments for now. Strong on A for NaVi. Nu se mai întoarce Bomija la vino, nu? How long does Simple hold on here? He's yet to see a thing. Nate goes in, FaZe start to announce their presence, and Simple caught while running as well. Because of the molly, they won't re-swing, and MPL doesn't get an option to trade. Simple's left with nothing. Broky's crawled all the way up cart. MPL forces kills on long side and takes 2 as FaZe turn around to try and take the A site. Rops has to do it as solo right now. Twist is a long way out. He's over the smoke. He might see something, but it's down below. He's got to worry about. Bit will not have a problem with that. And Twist now, maybe even asked to save. And a 1v4 gets spotted, and he's jumping out. Nu au să zic câtile, mă, e bug de la market. They force him to commit, and so he shall die on that hill. 3-1 for NaVi, and this is what I mean with MPL, man. He is taking a lot of moves early. He realizes he doesn't get re-swung to trade Simple, and so he is the one to force the fight. He comes around on long and chases 2 more kills, looking very confident in these few games so far, and to do that against FaZe is a statement. Nip joacă la în cealaltă grupă. A little frustrated Băieți, as well. e o grupă care se numește grupa A, acum, primul rând, grup A. Se joacă și grupa B la Major. Toate celelalte echipe pe care le-ați văzut voi, Vitality, G2, Snip,
Spirit, multe echipe bune care mai sunt în partea cealaltă, da? Vor juca săptămâna viitoare începând cu ziua de marți. Bine, marți eu o să pot să intru mai după masă live, dar intrăm și marți. Sau cel mai probabil o să fac live și mâine. Încă joacă Sprout&GL Legion. Heroic, Astralis, Cloud9, da, toate celelalte joacă în grupa B. Adică, pana mea, e super stacată grupa aia, e multe meciuri puternice. Nu sunt român, dar sunt multe meciuri puternice. Ei. I-au luat tare NaVi. Ideea e că nu se joacă oarecum cu presiune acum, că pana mea e 3-0. Au ambele pe 3-0 nu e neapărat presiune și genul o să tragă toți ca animalele. Have had guys like Twist actually getting locked out in so many of these rounds, just getting wrecked, it feels like. So you hope that once he's got his trusty AK in hand, you can have him spring to life. FaZe are already calling in a timeout. They already don't like the way that this has started. The way that NaVi are playing screams confidence. It looks like they've put work in. And so FaZe want to try and get ahead of it. In the last 8 months, FaZe have won Inferno 15 out of 17 times played. 7 wins streak right now. Only losses fielded are to Vitality at Rio, poor event for FaZe, and against G2. E neapărat puțină presiune, că oricum, sincer să fiu, oricare din echipele astea, cred că bat pe oricine la Decider, adică la modul bat în etapa următoare și la 3-1 dacă joacă Decider una din astea două câștigă oricum. Deci, nu, oricare, amândouă se califică la Legion 100%. Acum o să vedem după ce loc și atâta tot. FaZe playing very patient in middle, waiting for NaVi to expel utility. That they have done. Simple's even making his rotation, bringing the AWP back to B. Carrigan, da, era bun și pe 1-6 la sfârșitul jocului, a avut un an incredibil. Simple with the boost up. Maybe good timing on this because he's about to get given a jiggle here from the base of ramp. That shot misses, meanwhile. One man out on the long side over towards A. FaZe have changed their mind here. That's because they've got all this advanced positioning on range. Deep down long, in with a chance at the backstab, but it is being considered. It is being held. Watched from a man at default. MPL keeping his wits about. Ne arată țintele lor, dar la replay-uri. But I think he would have seen the barrel there. Yeah, that's too much of a close peek to the wall. MPL knows, and MPL domes him. Perfecto. And bit light them up, and that round ends in seconds. NaVi looking beastly right now. What a crossfire. And I was worried for a second, right? Because after Simple misses shot in Banana, let's go NaVi. But his teammate had already left B. Electronic had already, moved all the way back up to that A site. They had to commit with their setup. And well, 4 on A. FaZe get absolutely turned into mincemeat. The thing that's so wild about this, we keep talking about how like, MPL is just looking really confident with how he's playing. I think that was like his biggest pitfall was that înseamnă o rundă la eco la nivelul ăsta, uite trying to make a play and it fails. You know, like next round you can tell he's thinking like, well, I don't want to be the reason we lose. So then he would almost try and play too safe. He would lack that confidence to try and make any sort of play. And there was this feeling, does he even need to be a playmaker with some of the guys in this team? But the idea that he's so eager to take some of these fights and down to be involved, not afraid to take. De acum realizez, meciurile încep atât de repede pentru că ei nu dau interviurile live. Ei dau interviurile înainte și după le bagă ca și cum le-ar da înainte de meci. Că prea după ce se dă interviul la un minut au început și de obicei mai durează până se pune la PC, până alea. Acum realizat acest mic detaliu. Că prea începeau meciurile repede. Și Simple, gen, asta interviul era dat jumătate de ori înainte, cred. Cu cine ținem cu NaVi că ajută pe JAXI LEGION să joace cu Falcons mâine și am considerat noi la un calcul simplu că, având în vedere că Bait au bătut pe Virtus Pro parcă sau ceva de genul, ar fi mai bine să joace cu Falcons. Mai ales că e mort Kenny, n-are chef concursul ăsta. Deci să sperăm că joacă cu Falcons. Acum n-a sperăm. 45 seconds on the clock. They're all around A, spreading around, rotation into the back. Nu mă rog pick and peel, nu să mint. They're trying to hold this one up on the balcony. You've got Robin McCool
the main man that can always ice you out in a round like this, but it's not going to be easy. No bells and whistles, not even flashes for quad, so you're going in dry. You are going to be walking into the waiting arms of BIT and NPL. They're hitting their shots, it seems, struggling for the connection, eventually lands on the head of Rain. He wants even more as well, but BIT's doing the fancy footwork for him, and they are all falling down quite cleanly. Regele, mă, dă-mi pic. E rege BIT acolo. 12-2, nu scos de-mi pic. Le trage în toate unghiurile. He struggled with that AK, certainly. Very low on ammo by the end, but BIT is just dancing round and taking every single kill. Bă, Electronic parcherele de pe picioarele acum sunt facă. Aveți impresia că toți se joace la fel, crezi că sunt roboți ăștia, se mișcă la fel în fiecare hartă? Până mea, atâtea variații care se pot întâmpla aia. BIT era, na, BIT NPL a jucat prost poate ieri, n-a dat un exemplu, nici nu știu dacă a jucat prost cu adevărat. Dar contează, what the fuck, meci și meci, nu seamănă nici meci cu celălalt. Asta e frumos la jocul ăsta. Ok. Are și perfect un nade. Vino și tu perfect și mai dă un nade. La cum a sărit, dă și el un nade. A murit, ok? Sal. La cum a sărit, eram sigur că vine nade-ul. Take two for NaVi. That's one of FaZe's first banana takes, and the take comes to them, really. Mamă, adevărat, am încercat și după niște runde să ia banana și... A mers prea bine. Dacă pierde Gamer Legion mâine și câștigă Sprout, avem Gamer Legion vs Sprout? Doamne ferește. Nici vreau să... Na, te rog, să nu se întâmple astea. Sper să se califice mâine Gamer Legion și după să ne uităm doar la Sprout. Să bată și mâine și aia e. Și mă rog, mai sper mâine să nu-i bage în același timp. Sau măcar să fie decalat, știi, să prindem, nu știu. Habar nu știu, e complicat rău de tot. I don't think you want to give NaVi that level of respect, especially not with the room you have over at long. So they're going to try and hunt down this AWP on Simple, but he's not missing, he's not moving. And Rops is fed to the beast in the library. Silence now over on the long side, and Carrigan dropping off. Just looking to hide away. Ce le faci, băi, NaVi, băi, omori? Cine zicea că Simple îmi preinimerește? You know, anything to do with the announcement? This is obviously the last global offensive major, but dude, it feels like they've really come into this, like doubling last down global offensive major. For Simple especially. Dude, even just how he looks on the camera, he looks very refreshed. Are 0 MS-uri, Simple, adevărat. Man's been in the gym every day. I feel like it's lit a fire under them. Yeah. And, you know, this is FaZe who just come off the back of a Grand Slam win. Mă, adevărat, FaZe care aveau câștigat Grand Slam, ești de bun. Getting bullied. Calling in another timeout, by the way. I think it was a real sign of the times when in, what, like round 4 or round 5, they called out their first timeout. They could just tell, based on the eye test of that first few rounds, like, okay, this might be a little harder than we thought it is, right? I think it's harder as well to keep it up after reaching high Românul highs. ajunge mai departe la Major. La Unix a ajuns la Legend Stage anul trecut. Și a eliminat pe NiP de la Legend Stage. La 0-2 au bătut pe NiP și au pierdut. Mihai a avut 2-0 la Challenger, deci a fost și el aproape, dar după a pierdut. The Grand Slam, and in the same vein, they do have more chances to make it to the major, but I think you don't want to add any unnecessary risks to that. My point being, you know, when you do reach those high heights, it can be hard to like not take these games as seriously, but uite, ținut un pic flash ăsta acolo, important. Right now in their current form than FaZe do. FaZe have completed counter. Smoke de arcadă, fac rep acum, tecurile sau ce? Smoke de arcadă, smoke de librărie la cum arată, da. A greșit un smoke, dar cred că e intenționat. Băi, a dat leg-ul ăla, mă. Mamă, ce bine s-a bătut BTA să-l protejeze pe Simple. Incredibil. Ce detalii, ești nebun. S-a bătut Simple în arcadă și când a revenit să pună pe un short, s-a bătut să ia unghiul direct, în cazul în care e ceva, să îl salveze pe Simple. Dacă se bagă ăla, dacă îl ține, dacă ceva.
down to even the likes of MPL, who's just been super aggressive Detalii in mici the care omoară pe openers. Now FaZe. we have Simple kind of stealing that limelight again as the game's raged on. Twists, who's been getting bullied at Banana, now it's a different type of bullying. They've just kind of given him the silent treatment, left him all alone in this 1v4. Dacă And it's like, man, CALIFICARE you're bait too ea far away to even pe die at this point, CALIFICARE ambele really. echipe românești You know, he's și nu going to try știu acum run s-ar in. putea They might chestia try and asta. kill him off the time. Jur They că might just take o him să while pun they name got tag-ul it. bait la counter și o să mă joc cu name tag-ul ăla una de zile. Give it a go. Is anyone going to make the call? No, they swing together and they finish the job. 8-1. And yeah, I think just given that conversation we just had, I don't think FaZe are a team that should waste opportunities, given that whole Grand Slam conversation. And yeah, they won it, and yeah, they had a couple more chances, but it got too close for comfort. It got closer than it's ever Nu been. contează, I think adică nu e eliminat în ce echipă, e meci de calificare, nu e eliminatoriu pentru nicio echipă. Ambele echipe au 2-0, sunt pe spate. Dar îți dai seama că te scutește de un întreg concurs la Challenge Stage unde se întâmplă macarene pe acolo, adică ați văzut și voi ce se întâmplă în Best of 1. Even Carrigan said, or the end of the world, if they lose this matchup, but why play more games? You can play less. Show less, prep less, more time off, more prep E ok for și dacă Paris. câștigă FaZe, deoarece după meciul cu Bait, Gamer Legion o să aibă meci cu Falcon sau Alita Bridge It's got to be something. pentru locul de Legends. The longer this ticks on by, the more that pressure starts to mount, the more NaVi get into their groove, and the more that you can see these players starting to abuse the weakened FaZe clan roster. Here into the 10th though, early on, bit of pressure applied towards Banana, exchange of nades, got a boost in the back of the site, Simple lying there to support as well, just two players up close for aggressive brackets control with Rain. It really has kind of been the only N-a fost un APVP, dar nici n-am avut economie. Bine, pe Terror și cam un derby cu APVP-ul, to be honest. E un pic derby, nu o să mint. With no flash, completely contact, and NaVi right now believe it to be how patient will they be? Missed shot from Carrigan, made him jump. MPL jumps up and over the top with 2 headshots. MPL turns from a flash that never arrives, but Bit will survive in the pit and trade things out. He's keeping this A site intact. 4v2, they're out long again. Rain has had this position so many rounds. Can Bit flick back in time? He's not seen him. Rain hiding behind the scooter, slides into the site and takes a 2-on-3. If they can get this bomb down, FaZe have a chance. Oh, NaVi want to face though, right? They've been pretty aggressive here. They've lobbed in that motor smoke to try and creep out behind, but Simple will get bested. Plant in, Rops and Rain trying to cook up a 2v4. They lose Rain, and so Rops is going to fly solo, but dead to electronics through the apartments. NaVi clamp down upon that A site. They don't give them the room to get set up. They don't ever let them get comfortable in that round. You know what, if NaVi never wanted to play Vertigo, but they just knew they 2-0 the series, and they scare everyone from leaving Vertigo open to them again. They were willing to float it here. It's 2-0, never get to it. But jokes aside, this is crazy, and if NaVi 2-0, I'll be so disappointed. We all want to see what they've got. No, I mean, but dude, in a way, like, sure, it would suck to not get to see it, It's a flex. What it does to the actual like mental game of playing against NaVi, Da, la OG cu Sony am uitat, dar... Nu mă, nu. Mă, la mouse cu Falcons, mă, la mouse cu Falcons. La mouse cu Falcons că trebuia să bată Falcons, da. Am ținut cu Falcons că i-a ajutat pe Game Legion să bată pe mouse, da. NaVi are in great form right now. No! Twist, He went too early. Da, la mouse cu Falcons, da. Aveți dreptate. 12 HP from the Și el a avut miză după ne-am uitat la Sprout, a avut miză, s-au jucat 3 hărți și acum asta are miză cumva, adică pana mea. A trecut repede timpul, jur. Deci e clar să mă protejez de lumea albastră. First death of the map when Simple ran down B, De la PC, de la ecrane, de la general. FaZe got, remember, was the pistol, and NaVi have been in full control ever since. And I think Perfecto's ready. If they can get a re-smoke in time, it's not going to be one like shoots over the smoke blinded. He can spam through right now, but the molly makes him go forward, and that's what Rain wanted. Great shot from Twist. Low health over the top. And that's going to be the site taken. And probably the round now for FaZe off of these positions. NaVi are so far out. They couldn't entrap FaZe. Dacă bate NaVi o să avem Virtus Pro la mouse. Da, mă, da, dați-vă și voi surprize la rămără. Virtus Pro sau mouse, echipe care sunt top 10 amândouă, nu? Sau mouse cât sunt 12 sau cât sunt mouse? Cred că sunt top 10 mouse. Și Virtus Pro care sunt foștii major, foștii campioni de la major, mă rog, actuali campioni de major, că încă nu s-a terminat majorul ăsta ca să zici că sunt alții. Și joacă la 1-2 meci de eliminare, poftim. This is still important. Like FaZe keeping all these guns, at least 3 of them, is important. If you don't keep 3 rifles in a one round, you actually lose profit on the rounds you win.
So Rops is going to go down B. He's going to find out the hard way. And that nade could be the end of Twist as well. He only sees util this round. Simple's just farming frags. There's one more man, and he'll be allowed at least. Oh, Simple was ready. Yeah, but dude, taking out that many weapons. 19, da, și Virtus Pro care și e acolo în top, adică 2 echipe de top 10 care nu antrenă nici de la Major dacă bat NaVi, nu? Parcă. Sal. So NaVi, sure, they don't play for that round, but they're looking to win the map, right? They're focusing on the big picture. And they know that they've teed themselves up for an easier round here, and I love this, man. You know that you just wrecked the money. You know you put them in a bad way, so they try to come in with some aggression, try to set the pace to open up this round. Looking to punish the low buy. NPL adds another to his tally, finally traded, and Rops, very important equalizer in amidst all this madness. Got rid of Bit, trying to move through the apartments. That's given way to a 3-on-3. For NaVi, they might be kicking themselves that it actually goes from looking so favorable. Ăla că ține controlul la B, dar nu mai are nimic de cărat. Ana mea, era bine pentru NaVi, până în punctul în care la 1 minut și 13 joacă 3 la 39 utilități, ceea ce nu e mai atât de bine. So NaVi never felt like they had the advantage. They've taken a gamble here. Oh yeah, do they commit with this really? It's so early in the round. There's a minute on the clock. But Cine joacă Game Legend, în funcție de rezultatele de aici, aflăm. Ori cu Falcons, ori cu Bait, probabil, dar ar cred că și cu Fnatic, nu? Depinde, poate să și cu Fnatic. No, it's not. Rops was waiting. That's the lurker anyway. It tells NaVi nothing. They're going to double down on their A hold. This is their best bet. Simple and Perfecto set up in the site, and FaZe creeping forward into danger zone. E pericol aici, 35, nu cred că mai întorc. E pericol aici, nu cred că mai întorc. A câștigat IME, are 2-1 Mihai, a câștigat 2 meci și a pierdut 1. Azi a întors la 15-12 pentru aia. A bătut un overtime. If that was even like 0.2 of a second slower, that is a simple kill right there. So ce rundă le lua Simple aici. Breathe a sigh of relief. They can breathe easy that they see that round through. Over on the B stream as well, shot at the legend stage for one of these teams. Fnatic currently up 1-0 in that BO3. And now they're over on Bait ăsta e, Bait, zi, au picul lor nivelul ăsta, să se bată Bait cu Fnatic până keep you updated with that as to how it's looking. Right now, let's focus on the meat and potatoes of this though. NaVi, FaZe still raging on. And FaZe finding a couple of rounds now, chaining 2 together. This is where they can look to turn the tide. Electronics found a very uncomfortable place between 2 Molotovs. Fire at the feet, he will escape with his life. Even those jumps are really dangerous because, for example, if a player's over the logs and you try and jump around a corner to make your movement quicker, to get those wiggles in the air, you're going to get seen over the top. NPL flash for a mid-fight. Sees nothing. It's raining apps. And I think he's probably called that along that NaVi just cleared middle. So do FaZe expect a triple B? They should. Simple's here as well. FaZe ready to lay up and execute. We're going to see a more standard round here. 5v5, pump and dump. They do the wall smoke, allowing them access to the CT spawn if they want, but they're not playing with it. And NaVi know that. A man over the boxes. Are utilități de mai are Simple în smoke. We've not just won with 2. Finally, it's Ray to fight back, but Electronic steps up when you need him most. The live wire in the round, and the fantastic finish comes from Simple at the helm. That's the way NaVi clean house again. Yeah, that smoke did nothing to help FaZe, right? NaVi knew it was a trick the entire way. And it also makes you look at CT as well when you're running up, right? Perfecto, yeah, he gets cleared by Karrigan, but as soon as Karrigan dies, it's Twist staring at the CT spawn, trying to cover for Karrigan on that run up. And so Perfecto has an easy double kill there. Dude, Simple has been so mobile with the AWP as well, and I feel like that's a degree of freedom that's coming as a result of Bit and NPL looking so good over on the A site, right? Because normally it felt more like, you know, Simple kind of had to be fairly restricted, right? He kind of needed to support A in games gone by for NaVi. What with kind of shaky performances as of late from Bit
and MPL not quite nailing down the consistency, but these guys have held their own. That's given Simple so much more freedom to work this AWP, and it's making it that much harder to play into. I'm used to seeing Simple like rage peeking B in a game that's like getting out of hand, so he feels like he has to make hero plays. But it's so much more put together right here for NaVi. MPL at long getting flashed in, they're teeing up their boy, trying to get him involved even more so. Getting pressured by these l-au pistols, lăsat în bază, dar uite unde e perfect. Goes back in for more, and with support from Perfecto and these flashbangs every step of the way, there was full faith in NaVi. They're Simple going to close it out. You never know where this AWP is going to strike from next. I do like this Simple MPL little duo right now, right? They're playing long a lot. They were doing that in the ITB game, like trading peaks and doing double setups. But Simple just constantly crashing into fights. A lot of faith in the young gun. And again, we talk about MPL, this guy's not just inexperienced, he's extremely young as well, 17 years of age, playing with the best player that Counter-Strike Go has right now. So, yeah, the fact that he's looking comfortable is all the more credit to him and to the system that NaVi have put him in. This could be an insane Paris major if MPL is playing in this form and raising the level of NaVi somehow even more. The thing is normally it's wins versus opponents like this. Like dacă bate Beach, NaVi joacă cu one win. Deci cumva contează. Da, mă, deci nu știm cu cine joacă românii pentru că contează rezultatele astea de aici. În funcție de ce se întâmplă la FaZe cu NaVi și la Bait cu Fnatic, care Bait cu Fnatic a început deja se joacă a doua hartă acolo. Aici e abia prima hartă. Dar probabil să fie un 2-0, văd că e deja 4-3 pentru Fnatic. This is crazy. But yeah, man, you know, I think games like this just do wonders for your confidence. Spark Teamspeak prima hartă cu Bait la 27 fraguri. They realize it's too late. This is such a strange round. 5v5 retake in the B side. Oh, I say that. Spam through the smoke. Hai să luăm oară și pe ăsta, mă credeți? Oh, bye-bye bomb. Forget the retake. FaZe may never get comfortable. Despicable. Finally, at least, the bomb will be planted as Bit bites the head off of Brokey, and there's an insane trade game going on. It's all on Rain to blow them away. He peeks out, hoping to hit the head, maybe be in a position to do more, but instead, he's dead. And NaVi, a round that looks so weird at the start, goes on to be them locking it down, but that's the way it will end out at the half. We'll be back in for more after the break. Mamă, ceea ce bătaie le trag NaVi, băi! Am mai deschis cutia asta, n-am deschis cutii că n-am avut timp. Am avut meci după meci, meci după meci, meci după meci. N-am avut timp să deschidem cutii. Mamă, criminal n-am văzut și gândiți-vă că e harta lui FaZe. Urmează Ancient, ar putea să fie un 2-0 scurt aici. Da, hai să vedem, că și FaZe. De fapt nu știu ce record au FaZe pe... Ce record au chat FaZe pe Ancient, ia. 67% și ei joacă, mă. Ce mă, FaZe au 67% minim pe toate hărțile, mai puțin pe Anubis și Vertigo de nu joacă. Ce aveți? Bine, sincer, FaZe care au 100% record pe Inferno, n-au mai pierdut Inferno dacă erau mici. Dar pare că acum pleacă Inferno. Și ce mi s-ar prea interesant să vedem un Vertigo între echipele astea. Mai ales că nu s-au mai jucat Vertigo echipele de când eram mic. N-am mai făcut opening așa. N-am mai făcut opening. Ideea e că nu putem să facem, nu se pot face trade-uri, e picat inventarul și apare nimeni nu vrea să cumpere cutii. Toți au bani pe Steam, dar nu vor să cumpere cutii. Dacă are cea cont cu cutii, pot să deschid, că mi-a puțin să deschid alea, adică nu mi-am foarte mult. Dar dacă nu avem număr trade-urile, n-a mai insistat nimeni cu vreun opening. Ultima oară pe Ancient, dacă Stigan avea 16-7 și le-a dat 13-2 pe 0, da, nu înseamnă niciun meci cu celălalt, deci nu contează. Da, e că nici aici nu-i gata, dacă iau FaZe pistoalele, se joacă. Au zis NaVi că au antrenat hărțile pe care le-au mai slabe gen, adică au zis că au antrenat Vertigo, deci probabil n-au ales degeaba harta asta. Ai idee că revii trade-urile? Nu știu, merg foarte prost trade-urile, n-am nicio idee.
chiar e complicat. Ce s-a întâmplat cu NIP, joacă la cealaltă grupă. Nu s-a întâmplat nimic cu ei. N-au jucat în grupa asta, NIP. Nu se mai joacă, e gata harta, ai fi surprins la tier 1, se joacă de la orice scor. Dacă i-au întors Vitality pe, nu știu pe cine, pe FaZe, de la 14-1, despre ce vorbim? Se întoarce de la orice scor la nivelul ăsta. Da, mă, marketul merge foarte prost. Tot ce înseamnă counter, merge prost. Am scris, am skin de 2000 de euro pe Steam și vreau să vând contul, cum fac? Poți să le vinzi pe link-ul din descriere, bro, pe Shadowpay, dacă vrei skin-urile. Dacă vrei să vinzi item, contul cu tot cu skin-uri, nu știu ce să zic. Pare scam așa. De ce n-ai vinde skin-urile și zici păstrezi contul? Că contul valorează 10 euro fără skin-uri. Nici 10 euro poate. De ce nu vinzi doar skin-urile? Nu înțeleg. Pare gen scam, dai contul cu tot cu skin-uri și poate recuperezi înapoi. Here on Inferno, a map that FaZe rarely lose in the last year or so, and NaVi 12-3 off the top. Not a bad beginning, but I do cast my mind back to their opening game on Inferno against Into the Breach, no less, but NaVi did the same thing. It was 11-4 CT side, it went to overtime, so NaVi can't get ahead of themselves here up against the Grand Slammers of FaZe. Cred că o să mai dea după, poate după rămârâ, să mai dea niște de-astea, pentru că acum cât e majorul, mă gândesc că n-are sens să se... Toată lumea e focusată pe rămâră, știi, și nu cred că are sens, adică, na. Cred că după majorul din mai o să mai bage update-uri și chestii la limite test și de alea. Mă gândesc că până la major poate să nu mai bage chestii, dar asta înseamnă că na, nu se mai joace lumea prea mult CS2. De că e doar harta aia, dați 2 cât să te joci și se munte și dați 2 vomiți. Like Project X, heads will roll if you go running towards middle right now. Twists and Rocks need to hit their shots. They only are good for one. Is NPL. God damn, but Goliath with the Glock as he pops off for the first two, and now they're just roaming in to leave them all black and blue. It's going back to the FaZe clan side, and now we're left with just one man left, Perfecto, with 50 seconds on the clock, flicking left and right, trying to see if he can knock him out with the good night hit. Has the Molotov to buy time, but it's not going to be good for him. He does at least hit the first, all on Carrigan. Brains of the operation trapped in the back of here. Perfecto being punished, but he hits it, and that is perfection put together so precisely. It's not even dicey, it's clean at the end. He's a clutcher, we know him, we love him. He's always good for it. Dude, I mean, I tell you what, the thing that's wild there, though, is, you know, that's like two fantastic clutches in their own right. Carrigan often great in those moments, right? When you put him in a 1v1, when you need him to step up. And so the fact that, you know, Perfecto doesn't just best him, but bests Rain along the way, right? Two of the kind of old school players of the FaZe squad. That is a real feel-good moment for NaVi. And now that they've won this T-side pistol, this game, it should be theirs if they can get past the 4-spy. This first map should be as good as done. Might be easier said than done with Rain landing a dig like that. However, it's quickly equalized by Perfecto. And Rain is still feeling that pressure to try and make a play. He's hanging around behind the car trying to stop any banana aggression. There's even a rotate out of FaZe. They've left just one man inside of A. He's going to have to do the heavy lifting all alone. Surely too much for one man at this range. He's going to run out of ammo quickly, but we'll just eviscerate him as his teammate flies into the pit. Perfect setup for NaVi. Even got a moto smoke. Cheeky lineup. It's going to get that site clear to plant the pit. And the BYOC. Majoritatea care se mai joacă la calculator mai au și coșuri. L-am văzut coșuri. These SMGs. And NaVi are up to 14, folks. I mean, I know Carrigan said it wasn't life or death in that pre-game interview, but we still wanted a little more from FaZe in this game. Look at this shot from Rain. Oh, it looked like he was behind the wall already. You don't hit that online, I'll tell you that. That is so grotesque. Damn. 14-3. On a map FaZe haven't lost since World Finals against G2. So damn good, we get it again. The last time FaZe lost a postat CS2 tweet acum văd. Meciul ăsta. NaVi on this map rather 16-1. Acum văd. Which was mid last year at Spring Final. Lol, i-au oferit ăștia pe Twitter lui gay follower verification. Seem to be the ones to deliver the goods. Roki on a scout, nothing to lose here, but
can't re-peek forever. Well, maybe he can. Oh my god, they're just holding nades. No one's covering electronic. His arm's up for grabs as well. Brokey hits 2 tags down middle. I mean, FaZe have rebought again. Yeah, they've just gone for the Hail Mary, right? Like, when you look at it, you know, you're 3-15 down, and that would be when your buy comes in. I kind of understand the idea of just wanting to try and force as many buy rounds through the pipeline as possible. Brokey keeps hitting. Yeah, he's done good damage with this scout, and actually that does make this round a little trickier, right? With all these SMGs and Famis's, Deagles in play around that scout. Not going to take as much to finish off 2 of these players on the NaVi side. Simple looking into top mid, has MPL alongside him. These two playing a little buddy system. They were together in this A site hold in the first half. Now, how the turns have tabled, they're going to look to be the ones breaking it apart, perhaps. They get smoked off in top mid. They don't like what they see there, so they go back and try to give this banana side a bit of a look in. Molly on the logs. Carrigan will get checked manual mode, but gets out with a kill. A bit of help from Rain. Mows down another. This Deagle provides. Rain still has an MP9 in the back pocket as the sidearm jumping around. Look at him go. Rain's on their parade. Banana's locked down. Furniture flipper in Banana. He's just going for jump shots there. That's all they do it. The deep banana take, and then Rain just ripping him apart. N-au dat molotov unde trebuia. Dacă dădea molotov în dreapta, era mai ușor fight-ul ăsta, dar așa... And now being the guy in the air. He's done it on both sides. Smooth shooting from Rain in a messy situation, 14-4, but NaVi can brush it off. And that was why the buy was worth the risk for FaZe. Dificil, dar nu imposibil. Dude, like, you're not meant to spend this much time in the air, Rain. Oh, where else do you think Rain comes from? Nu pot să cred că le-a tras din săritură Rain acolo, hit the ground eventually. Gonna pop Carrigan back into B. If they boost on logs, he'll see them, but they're gonna walk through the smoke, and his gun barrel might block him. Does he have CL left hand 1, or right hand 0? I mean, Carrigan at least goes 1 for 1. Rain in front of the smoke, and they line up for him. Lots of damage to Simple, who even spams back a couple of shots. Robs stots MPL, doing what he does best, lurking out of apps, and Simple, surely one bridge too far. Yeah, I love Robs' positioning on this one. Wins that fight into the apartments, and he's actually leapt up there and taken the space just to safeguard the round. Even if Simple won that fight there, there's not really a world where he can do anything about Robs' position. Eu țin cu NaVi pentru că i-ar ajuta pe Gamer Legion. Starting to find a couple here. Late activation, very, very late, right? Like right at closing time, in fact. But stranger things have happened. 5-14. An eco looming for NaVi, so a 6th should be as good as done. You know, one of the there as well, seeing the ADR, man, just MPL so far ahead of everyone else, and then only Rain to actually have anything to really show for FaZe. Well, so, you know, in a lot of the kind of hot streaks for FaZe, Rain's actually had like some fantastic tournaments. I mean, like back at Antwerp, I think is a great example of that. You know, he played phenomenally well, did Rain. So at least having him switched on is a good sign for FaZe. Comeback FaZe? Nu știu, frate, v-am zis că se poate întoarce de la orice scor aici. Doamne, nu, că gata. Azi liniștiți că dacă se face 14-9... With JKS, people out for Rain's head, proves them all wrong again. Pleacă un pic de tilt. Încă l-am pe Robs la prieteni, oricum, da. Is easily dealt with. Minimizing casualties, I say that until Electronic pulls up with a Glock and gets far more than we bargained for. Încă mai am pe Robs la prieten, da. Yeah, he almost put Brokey down, man. Dude, that would have been wild. If he took Brokey down, that'd be the best Glock round ever on an eco. E diferență mare între orice scaun de gaming și orice scaun ortopedic. Nu neapărat asta de la meu, în general. Scaunele de gaming mostly arată fans, la fel de bune. Ca niște scaune ortopedice. Valuable bit of damage. Oh, double up. I love this. Robs is pulling out the ore. Don't see this every day.
BYOC's going to send his down mid. Rops as well on the A side. FaZe's grenades land well. Rops aggressive in apartments, hits his tag, gets out scot-free. Pe Rops m-a dat drumul la double opa. Na. I'm glad we're seeing, you know, Carrigan and BYOC trade places in this one. Double op A hold. Looks to fold away. Ortopedic până și astea de euro. Cred că poți să ții Herman Miller normal, ca de pe Amazon, după ceva de la refurbished cum ar veni, că oricum are 10 ani garanție, îți vine direct montat. Poate găsești la mâna a doua la cineva, nu știu. Nu versiunea asta neapărat cu Logitech. Dacă nu, pana sunt prin magazine, te duci, te așezi pe ele. Bă, cea mai bună investiție pe care am făcut-o în tot setup-ul meu, scaunul, nici măcar nu fac catering. Deci cea mai bună investiție ever, 10 ani garanție. Stau pe spate, ești nebun. Plus confortul pe care l-ai, că stai pe ele, adică. This is all because BYOC scoped up down the banana. So with 30 seconds, FaZe have started to piece together where this one's ending up, and that fourth man gets here just at the right time. Couldn't have been better. V-am zis că se întoarce la orice scor la nivelul ăsta, băi. And even holds on for more. 3 frags in the round has sucked the momentum out of NaVi. Uite, ce am făcut Tergo Human, n-am testat, dar poate au băieții feedback de ele. For all the glory, but NaVi won't give him anything. They walk away with 10 seconds to spare. A save for Simple and Bit. Great play for Carrigan. Păi chiar e cea mai bună investiție. E un scaun foarte scump, sau nu se înțelege greșit, foarte scump, dar dacă îl împarți la cât are el garanție scaunul, nu e atât de scump. Având în vedere că un scaun de gaming costă 20 de milioane și are 2 ani garanție, se mai strică o pompă de lansare, una alta. Mersi frumos, Alexandra Sacaliuc de follow, David Sky Knight. Mersi frumos. So horrendously stacked towards NaVi. The fact it's 7 rounds might still sound like a lot, but it's a whole lot better than what they were originally working with. And you can piece that back together, especially here. Unless NaVi do something absolutely heroic with the techs on deck, it should be FaZe starting to course correct and get themselves back into a driving position. Oh, the jump again, again and again. It's crazy. He's gonna get punished. He's that time. Simple hears the steps. He knows this. Pre-fires Carrigan. And that's the B site busted wide open. But he's smoked off and he's expecting a third player. We've already heard Double Orbs chime in. So he doesn't want to rush that on his own. He'd rather just group up 5v3. S-a supărat regele, mă. A zis, stați așa un pic, băieți, că prea... FaZe make a gamble. 2 on that B bomb site. But even if NaVi go in, you like their odds. Ți birou de la se ridică, la ce cablu rămâne spatele la birou, dacă am ridicat birou s-au stricat toate paisele, mufele alea. Nu e chiar așa de ușor. Dar am birou de la se mișcă asta, dar am așa un range care am făcut și un cable management. It's happened on more than one occasion over this time. Twist is locked out. BYOC's left defending B alone. One man moves in and he tries to swing, but Electronic won't let him have it. And so this one's NaVi's, like it or not. Rops getting wrapped up the long side and now boxed in. He realizes they were hunting me from the start and they deal with him. They knock all the guns out. And so NaVi finally break through. They put a stop to this streak, this 4-round streak that FaZe embarked upon. NaVi was so confident on that B hit that they still had 2 players lurking. Ai văzut că acum sunt kill-urile mereu pe HUD? Nu e, mă, cred că erau și banii, mă, 100%. Au făcut update să fie doar kill-urile acum? Ce să zic? Nu știu ce să zic. Ia vezi, că înainte... Da, mă, uite, au băgat banii mai jos. Bine, un update mic. Un update mic. Pana mea, chiar te uitai mereu și vedeai doar banii, ești nebun, dar pentru asta sunt rumărurile, nu? Mai faci un test, mai alea, se califică echipele. Ajungi la o versiune la challenge stage care e perfectă. Dar nu cred că mai trebuie nicio modificare, sincer, din punctul ăsta. Pare ok. Giving up more and more of that control over to NaVi that right now really do have both hands grasping the game, and for FaZe they realize. Ce m-a fost și la Sprout asta? Nu cred, că la Sprout și când am uitat și nu era așa. Că nu au apucat să modifice, să încarce versiunea asta de HUD.
don't think that's even going to be a reality, unfortunately for BYOC as well on the fadeaway. His toes get blown off and it drops them down to 85. At least has the Molotov to work a bit of time on the clock as we are at the 50-second mark. Nu era, mă, că m-am uitat eu la un moment dat să fac câte fraguri, iau și gen parcă dispărusea. That's a lot of damage. Simple just barely getting out at 3 HP. Lucky to still be alive, if anything. Gonna try and challenge BYOC, and the AWP misses. 3 HP on Simple, but he gets the kill at B. FaZe aren't in a position to pull anyone away from this A side, and that's what NaVi are really hoping for. And if they do try to move anyone out, if they start getting paranoid about the B play, these players in the apartments will catch them. FaZe stick to their guns. They call the bluff of NaVi. They maintain this triple stack. Twist dead in the pit, and Carrigan wrapped up the long side. This one is a done deal, surely. 3v1, and Rain left up in it all alone. He was the one guy trying to keep things rolling. Haide, tată, 1-0 NaVi. Vezi că să-i bați pe FaZe care n-au pierdut în ultimele 3 luni pe Inferno, nu e rău deloc. Vezi că nu e rău, ești nebun. La FaZe cu ăștia cât e? Wow, mamă, i-au luat bait ăștia tare, a? Cred că îi bat bait ăștia, mă, pe harta asta, dacă vă vine să credeți. Mai ai vreun meci după în seara asta? Nu mai e, nu, se joacă la american, lichid, băieții. Acum nu mai e. Deci dacă bat FaZe și NaVi, astea sunt meciurile de mâine, chat. Game Origin cu Falcons. FaZe cu Bad News Eagles. Into the Bridge cu Bait. Mamă, Into the Bridge sau Bait la Major, hai de capă. One Win cu OG la 1-2. Sprout cu Apex și Virtus Pro cu Mouse. Dacă bat FaZe, Sprout rămân cu Apex, Game Legion joacă cu Bait. Dacă bat Bait, Game Legion joacă cu Fnatic, Sprout tot rămân cu Apex. Deci cam orice rezultat ar fi... nu mai poate să joace, dacă bat Bait și NaVi poate să mai joace cu One Win, dar cel mai probabil să joace cu Apex, Sprout. Și pe Apex ei știu, mă jucat cu ei, deci teoretic ar trebui să poată să bată. Bat NaVi, așa ziceți? Așa ziceți? 1950 de voturi au... Deci, destul de multe persoane au votat cu NaVi. Interesant, NaVi cel mai mare fanbase de aici? Așa pare, ești nebun. Se greu cu Apex? Da, mă, dar gen Sprout au jucat cu Apex, nu asta e treaba. Sprout chiar au jucat cu Apex. Uite, au avut meci cu Apex și au bătut ultima oară... Uite aici. Nu, ba da, uite aici, acum o lună i-au bătut, fix acum o lună. I-au bătut 2-1 derby, dar pana mea ideea e că, bine, au jucat cu ăla, cu Berserk, n-a jucat... Și aici când i-au bătut a jucat Nauk. Da, aici a jucat Nauk, dar a jucat prost Nauk meciul ăsta. Meciul ăsta. Nu țin niciodată cu NaVi, dar nu țin niciodată cu... Nu țin neapărat cu NaVi, dar nu țin niciodată cu FaZe. De ce, mă, ce au FaZe? Ești nebun? Se par mai slab Apex decât online, nu știu ce să zic. Zi-vă ce mai face? Păi... Bă, repet. Blast.tv Paris Major 2023 Europe RMRA. Există, dacă dăm aici la Related Events jos, există grupa B de la Europa. În grupa B de la Europa sunt Heroic, Cloud9, Big, ENS, Vitality, NiP, Spirit, 9, G2, Eternal Fire, Astralis, Monte, iNation, Aurora, Forze 500. Toate aceste echipe, da, toate aceste echipe se vor juca începând cu data de 6 aprilie. Nu, asta e rămură. Se vor juca cu data de 11 aprilie, adică de marți. Ține marți, miercuri, joi, vineri, sâmbătă. Ține până pe 15 aprilie. E stacked rău grupa asta și nu mă așteptai să vedem meciurile aia. Heroic au meciul și rău cu 500. Mamă, și fiți atenți, chat, că se termină asta. Când e Paștele, mă, chat? Pe ce dată e? Pe ce dată e Paștele? E fix weekendul ăla cu 15-16, nu Paștele, parcă. Nu de alta, dar... Pe 16. Pe 16. Da, e și pe 17 liber, nu?
Gândiți-vă că după 17 începe direct EMRIO, chat. Mamă, dar acum văd, EMRIO e pe grupe, what? Wow, uite câte meciuri sunt pe 17, ești nebun, la ce te meci să te uiți? La ce meci să te uiți aici, mâncați și gura ta? Mamă, câte echipe sunt aici la EMRIO, mă aștept să fie mai puține cumva. A, uite și aici, FaZe, Heroic, NaVi, Cloud9, Vitality, Virtus Pro, Mouse, Furia, Fnatic, Big, OG, NiP. Da, o să fie multe meciuri, o să putem să ne uităm și la astea, chat. Mamă, deci facem 3 săptămâni la rând, watch party peste watch party, ești nebun. După ce se termină EMRIO pe 23, pe și Blast.tv Major când începe. Deci să termină pe 23, mamă, hai că sunt 2 săptămâni după mai legere. Și după iar începe Major-ul, mâncați și gura. Iar începe Major-ul, ia uite. După 8. Când dus cum la garanție să dă mașină la schimb, nu ăsta. Mamă, ce aveți, mă, e terbi rău de tot programul, e stack rău de tot programul, full. Ce mai vrea sistemul ăsta cu bracket de grupe, echipele mari pot să pierdă de 100 de ori? Păi nu e neapărat, frate, că ai double bracket, ce ai? Uite ce scrie Cypher, is coming home. Uitați-vă ce scrie Cypher pe hâlâtă, vă, chat, is coming home. Chat, Cypher. Meciurile cu V, cu Sprout și cu Virtus Pro 29, cu 14, 27, cu 18 în Resbocanc. Mă rog, mă joacă versus KCS aia, dar... Mă rog, de fapt, în ultimul timp a fost Bocanc. Aici, așa. În rest, pana mea, bine, sunt și competiții jale. Mostly, dar mai împușcă așa. Ia vezi, mă, la top 30 transfers, ce? Unde top 30 transfers? It's coming home, băi. Nu mai sferiți. Și mapa e next. Harta lui NaVi Ancient. Jos dreapta, top 20 transfers. Pana mea, s-au mutat ăștia la Virtus Pro. Azteca asta la IHC, Inter s-a ieșit de sub contract cu Cloud9, Farlek s-a dus la Copenhagen Flames când încă aparținea de Astralis. Nu e nimic foarte interesant. Nico a venit în locul lui Nexa că are probleme în Nexa. Nerd s-a dus la Ens de la Endpoint. Uite, Junior de la Complex House la Ego Black. Valde a primit bench. Aici deja stalea cu Berry, cu Dalea. N-au fost așa prea mari transferuri la tirul, nu mă, ce aveți? Mă rog, config a venit la NiP. Dar e cam jale de cam la NiP, ce se întâmplă, domne? 40 de Hz 102. Cam hit or miss config, a? Bine, nici nu prea câștigă NiP. Da, nu merg retrase skin-uri, mă, chat. Da, nu, îi arată că s-a transferat de la VP pentru că, na, și-au revenit VP cu numele. Nu merge, nu. Top 10 player până acum în 2023. Na. Da, pe Xantares nu cred că le-a nimeni în seamă că... Ba de fapt, ba da. Ba da.
Dar n-au și cam la rămără ăștia Eternal Fire sau sunt la rămără? Că nu-mi dau seama. Sunt în BA, ok. Da. Pana mea. Ar putea fi și anul loc Santares, că n-a început rău anul. Le-a tras de a zăpăcit. Dar... depinde foarte mult, nu știu. Depinde de Eternal Fire, că eu nu sunt chiar în circuitul de tier 1, adică... degeaba le trage dacă n-are evenimente câștigate. La Mibără cu 00 Nations? De ce, bro? Că la Mibără nu, de la Mibără nu susțin pe nimeni personal. Pe lângă că e la 12:30 noaptea și deja sunt live de 7 ore, dar zicem așa ca idee. Pe ce? Cine se uită la Henny vs Colzera? Nu mai joacă nici măcar Taco. Păi la 0-0 nici și s-a mai uitat, dar că n-au și ca pe mai bune. Da, momentan per statsuri Zivu e la un alt nivel, 1.30 de rating în 22 de Hz, dar și ca și mai puțin. Shiro are foarte sus, Simple foarte sus. Frozen, uite. Că toți ziceați. Axile are 1.19, an bun pentru Axile până acum, că Sherato, dar bine, au puține hărți ăștia momentan. Să vedem acum după Major cum o să fie. Că Sherato are... uite și tu ce a jucat în 2023, are prea puține hărți. Echipe, în afară de FaZe și Fnatic Big sunt cam așa, bine, Mouse top 10, IHC, dar... na, doar la Apple ce au jucat atât. Unde e Monesi? Și Monesi, mă, cred că e sus, dar nu cred că are 1.15, ceva de genul. Are 1.18, era fix de desubt. Dar are mai multe hărți, are 35. Outer pe Monesi. Bine, de când a intrat, n-a niciun eveniment negativ de când a intrat la G2. Nu dai copil. Dar la diferența știi care e? Că Monesi a câștigat anul ăsta. Adică Monesi e 100% top 3 la ce s-a jucat până acum. Care a câștigat World Final ăsta, dar mă rog, 2020 a câștigat Katowice, locul 2 aici, nu știu ce, pana mea contează. Uite aici la 1-3, adică contează mai mult. Sunt un beca Dinamo, îi dau timeout. Îi dau timeout. Nico, nu știu, cred că și Nico e acolo sus, pe avionul ăsta. Da, și Nico e 1.23, mai bine ca Monesi chiar. Spar la... da, pana mea, bine și Nico. Au strict bun oricum G2, sunt în formă mare pentru Major, to be honest. Strict bun. Să vedem. Să vedem ce se va întâmpla, nu știu, pana mea. Multe pe care ar putea să câștige. Poate să fac și la una surpriza Heroic, sunt oricând periculoși. Sper doar să fie o finală spectaculoasă la Magic, că anul trecut a fost jale, sincer. Finala. Și a făcut Sprout, au câștigat, imagine, au câștigat. 2-1. Un pic derby, dar un 2-1 e ok, merge. Un 2-1 ok. Un 2-1 e ok, ești nebun. Și mai are 1.20, da, din nou, depinde, are 1.20, dar are concursuri de tier 2, n-are concursuri de tier 1. Dar ar putea fi la 2 echipă de tier 1, Mihaiță. La cum joacă până în punctul ăsta, e tank. Să vedem ce se întâmplă mâine, că mâine la cum sunt meciurile puse, ar putea să fie așa, de la 12 ar putea să pice Sprout aici în primele două meciuri. Sper să-i bage de la 12 mâine, că după ce termin live-ul ăsta să mă pun pe spate, să mă odihnesc pentru mâine. Sper să-i bage așa și pe Mihai să-i bage al doilea meci, ca să nu fie pauză de un best of 3 după, da? Ne uităm și un best of 3 la al nu-i problemă dacă îi bagă pe Mihai. Sper doar să nu-i bage în același timp, că există o șansă să-i bage aici, știi? Să-i bage la 15-45, că la 15-45 un meci de 1-2 și un meci de 2-1. Sper doar să nu-i bage aici, că au record diferit, adică să, na, șansele sunt destul de mici, dar există o șansă. Ai văzut că au făcut ăștia, bă, nu mai citiți topicurile de pe HLTV. Sunt irelevante topicurile de pe HLTV. Tot ce trebuie să ascultați este părerea jucătorilor, al coachilor, analiștilor, oamenii care sunt implicați în fenomen, nu de pe HLTV. Că pe HLTV fac și eu un thread aici și zic, după părerea mea, e more simple. Și o să înceapă unul, da, și o să înceapă băieții. Nu e, HLTV se trolează full. Se
Controlează full pe hârtă, bă. Nu deschid, mă, două taburi. O să încercăm să vedem cum facem dacă sunt ambele meciuri în același timp. Nu vreau să mă gândesc. Să vedem. Ia fă un topic. Lasă așa. Câte topuri nu are, om? Câte topuri nu are? Simple. 1, 2, 3 topuri. Ce jucător să punem că e mai bun. I think Shroud is on another level. Nu Shroud. Shroud. Nu mă scrim. Huxi? Merge, Huxi. A plecat. You need to be more active to be able to create new forum topics. Vezi, nu pot să postez, că trebuie să... A început meciul, mă, chat. On the pistol, I'm going to run all the way through mid. I already know we've won it with 5v1. Nu mergem, mă, chat. Vezi că mai lipsește niște cuvinte? Lasă-mă că puteți să scrii corect pe hâlătă, bă. După chiar pare că îți dai silința. Trebuie să mai activ, nu comentezi pe hâlătă, bă. Aia n-ai ce să faci. Te pup, rare, Gigi, mersi de follow, băieți, vă pup. Hai să faceți 3500 de like-uri. Facem 3500 de like-uri. Oh, they're already in so damn quick with it. But Brokey, he's slick with it. That's the first man that's biting the bullet literally as he goes flying. Damage done across the board. Carrigan! Oh, he wanted to run in and just deny the plant. Instead, he falls to MPL, and already now they've got this secured. Yeah, NaVi allowed the entire site. Brokey died through that CT smoke to reset because of the cave control FaZe had. I admire that play from Carrigan. Stopping the bomb is the best way to throw a spanner in that round. A retake, otherwise, is not viable. And even FaZe know that in a 4v4. They want to replay the round next. Yeah, it looked like they wanted to try and keep them trapped in over on lane, but it looks like, you know, the calls come down, like, mate, just we'll focus on saving. You know, the damage is cool if we can get some on them hunting us. Vedeți că după e din nou first buy acum, că au salvat 4 arme. NaVi with their second with din nou first buy. they stick the landing on it, but they do have to come Bă, up sincer, against mi-aș dori four of și these să first four players in vedem the un next. vertigo. Degeaba să feriți. Chiar mi-aș dori să vedem un vertigo. Chiar n-ar fi rău să vedem un vertigo. Degeaba știți. Ar fi chiar drăgu. Over the past two maps, it's been so interesting looking at how they've been reacting to this, and Carrigan especially has been the one that's really been letting the true colors come out. You can just see how much this is starting to get to him mentally. Yeah, I mean, you know, Carrigan and Rain top fragged in that last game between the two of them. It shouldn't be like that, really. You know, like that's the fundamental issue here. Is like you have Twists who went 7-19. That is a grisly scoreline for him to have. Someone who could be so influential in these games. Rops as well. He's normally very consistent. 12-18. It wasn't like the worst scoreline available, but you expect a lot more, and especially with the other stars kind of going quiet, you need one of these three to find their footing here. Carrigan and Rain again are the ones to force a kill in this round, and they even do some follow-up damage onto Simple. Carrigan adds another to the tally, 2 now from the MP9. And the advantage suddenly flipped. Am văzut să vă prind casa de la Inșel la atâtea meciuri. Pana mea, ce vreți să jucăm mult Inșel. E frumoasă harta oricum. Robs has missed this timing, but MPL guilty of the same. Ooh, he turns around. Funny feeling, and MPL brings us back into a 3-on-3. Now they might send him in. That's always, you know, when you catch someone pushing main like that, it's tempting to try and take the space. Just see if you can.
See if that's open, because if you get all the way through A, you're going to play for it. If anything, you're kind of fortunate that Twist has fired off here. You know that rotates have already moved around. The bomb is all the way outside of B. Sprout, George. Dar scrie și în titlul, mă. 13 health, please. Oh dear, but there's the tag. There's the kill from Brokey. MPL gives up another, and he is taking the bomb B. Karrigan didn't hear this, and MPL's winning the fights on the A site. Ce facem pe el, ești Dumnezeul lor, ce le mai faci, mâncați-și durata. If MPL can get out as well. Dude, MPL's played this one perfectly. Regele MPL îi omoară pe FaZe. Mă, MPL, ce faci, mai iartă-i? Risky because we can see on the minimap how close Simple was. Ce joacă MPL meciul ăsta, să moară Jana. I-a luat un pump pe Inferno, i-a luat un pump și pe Ancient acum, poftim. Unde pun configurat, am tutorial. Nu trebuie să spamezi, am un tutorial, caut acolo, cu fugăși jucători pro. 16 by 9, bro. What, 16 by 1? Like, ultra wide. In one of the 360 gaming spheres. You know, if you're going to call out 4x3, you've got to go both ways, right? Am murit simplu. Păi... What do you see, MPL? He just looks at you, his eyes white, everything, and then Mă, adevărat că pare machiat, ești nebun. N-are nici bărbiță, n-are nimic. They break apart that kind of continuation. Adevărat că pare machiat nipple, băi. They do suffer some casualties along the way. All in all for FaZe, you know, you feel a little robbed because you're left feeling like it could have been so much more. But when you think about it in terms of what that actually was, it was a couple of MP9s brought forward with the goal to buy up here. The damage is appreciated, and now they can look to capitalize on that if they win this round. Hai, n-avea experiență, mă, când am venit de la Academie. Evident că din moment ce l-au păstrat în echipă are potențial sau ceva, dar... Momentan am mai prins experiență, și Simple că ar juca mult mai bine și așa, dar hai să vedem că la majorul la mare o să fie altfel de presiune, cu publicul, alea, cu alea. Momentan aș juca bine la LAN-urile astea unde n-au fost public, nu parcă, adică la Pro League și la, nu? Sau Pro League, nu, Pro League s-a jucat pe LAN, da. Dar publicul a fost așa la modul 200 de oameni care erau acolo, că n-avea... Often mollied. Robs has no smoke if that happens. He's got to fight to the death. CT smoke on the A site. Robs waits. Been made clear now. He sees the arcs of the smoke coming over the top. Gets back to safety. Trying to pick a nade, but doesn't want to dilly-dally. NaVi are out in the bomb site with a boost. Dodging him for now. Brokey can't find an angle either. They skirt around the corner to safety. The volley goes flying. Robs 1-for-1. That molly actually explodes mid-air. Didn't contact the ground. Brokey looking for kills now. It's a wide plant. Dangerous position. How does Simple win that fight? Brokey's good to trade. 3-on-3 now for the retake. Simple acel fight este simplu, frate. Câștigă Câștigă genul ăsta de fighturi. Mamă, dar... Lurkirul ăsta? Eeeeee... He's the one that's going to fall first. NPL suffers the same fate. An electronic from CT. Oh, he's not just baiting, he's hitting the heads. Takes down the second man, but will he be left for dead? Brokey waiting, watching, time ticking away, and you're going to be left with nothing to do apart from running out of there. Electronic doesn't even want that to happen. Oh, leaves him on 19 HP. The fade away nade will stop it. The round's gone. Yeah. Oh, dude. I mean, they at least trade the kill outright. Brokey gets like the middle finger of electronic, but that doesn't feel like a great prize at the end of that round. Sick play, I mean, to call that defuse as well. There's always going to be like a level of familiarity, not just with your opponent, but at this level, you rarely will see a stick in a 1v1 like that. That would just be so mental to call. And obviously, even knowing that you're up against an AWPer as well, the chance they have a kit is diminished, and NaVi get to laugh it off. They missed the fist bump. That's why they were laughing. They just sailed right by, and they both realized immediately. It just felt wrong. They're really, you know, they're really in tune with each other right now. Vibes do look good in the NaVi camp. That goes a long way. Karrigan, though, he crossed. He was going for the climb up. Bit gets caught. Twist taps through smoke out of nowhere. FaZe make this round interesting. Oh, hang on, this fight over towards B. The nade pull. Brokey sees that. He's foaming at the mouth for the kill. But Perfecto is the one to get it. Karrigan moving in with this hero M4. Open the round up. But, the timing. Over towards Long. He's going to come in with a backstab. Catches Perfecto. Clears up the B site. It's a scary play to make when you know ramp is open the entire time, but NaVi were not in position yet to help out. And if anything, it looks like it was never meant to be B, but Robs has cleared out jungle from pushing mid.
And Twist is checking A for timings available, that of which there are many. However, NaVi have not moved a muscle. Carrigan going to re-aggress. We've seen him on that jiggle, and that info only goes one way, further from the angle. NaVi get the punish. 2-on-2 now. Rops upgrades, and he has a great angle here. One bullet will do it. He connects, MPL low, or not low, full health, and Rops, well, he'll make him low very quickly. Cleans up that round with a double dink. And so FaZe on the board. They get their first in the 5th round off the back of the heroics that were found down towards bottom middle. Twits with a smoke shot. Robs at the end to be the bookend you needed to close that one out. They had to get something Se împerechează meciurile de mâine, depinde de rezultatele de la meciurile astea. Depinde de ambele rezultate. Că se pot schimba, adică... Depinde. La bait fanatic am văzut că e unul acolo, ești până la cap. Nu dai cu bait. Vor să fie legende. Pretty slow in the opening round, not trying to make massive moves out of the gate. And so they go back to something a little bit slower here. You know, they went for the pace change, it didn't work out. Now the important thing is not to let FaZe start to ride that momentum and close the distance on this game, especially with the money on the edge for NaVi. Brokey holding onto the ramp, sees that smoke come over, sees the util, looking to hit the B site, and they just smoke it off. Rain plays close to the smoke as well. So even if they try to flash over the top, he should be close enough to dodge it. Dacă nu au flash, este bun. Le-a dat smoke-ul ăla, le-am luat toate smoke-urile. But that's a double-edged sword in this one, because you know now their own smokes have faded, and that leaves these sight lines open, which is a big problem with Brokey's AWP here. 3 players strong, a long player as well, holding on, but run down ce faceți, NaVi? From nowhere, Perfecto and Electronic on these Tech-9s, tap out all 3 B-side defenders. Over in mid, Rops takes one of the dome. He might win the fight, but he's so injured, he's so wounded, he doesn't even want to give this round a go. So much of it hinges on Carrigan, and while he just holds on for the first, it's left in a 1v1. The injured Rops, 8 HP versus Electronic. And that one's never gonna happen. Au adus AWP-ul acolo să-l salveze. Ce să mai faci, mă, mâncat? That's an example of like the domino effect, right? Rain is in such an uncomfortable position. Even he is covering Brokey's cave, knowing that if this all misses a shot, it probably will up this close. Electronic jumping in corner. Rain has to watch it. The second Electronic gets that kill, Perfecto goes through the smoke. I feel like Perfecto is such a reliable player who almost never makes mistakes. He knows exactly how to play off his teammates in that position. Rain's meant to cover that smoke, but he can't. He has to swivel 180 degrees, and that's exactly how he gets punished. And, you know, he's right at home. You know, he knows how the B-side anchor likes to play it, right? So, has a good idea as to what angles are going to be taken in response to that weird fight over at Cave in mid. It is a mow down. As a response out of Rain, the caveman doing what he does best. Lighting fires in the cave. But it's only found them at 3v4. It's I like this gamble though for FaZe. Probably best to move Rain over to A and play together. Their money's on the line in this round, and they have no info, no control, and NaVi even taking middle late. Or are they? Checking the A flank, and then they move out. So, yeah, Rain's edging his way towards that A side. Un băiat mă întreabă pe chat ce security code trebuie să folosească la cardul ăla, la card când retrage banii. Bro, tu n-ai folosit niciodată cardul la o plată online? Eu am crezut că e vreun security code extra sau ceva de genul, dar n-ai... Muniți trage echipă la G2. And so NaVi can take all this real estate towards top red. And suddenly, it doesn't look too bad for FaZe. Rob's cheating over, but judging by Perfecto's rotation, you would imagine NaVi will want to go A. Pe nouă le lovit. Just Brokey in the hot seat and Rob's on info. There's the contact, his bit, bites down onto Robs, Brokey up close and personal with the AWP, hits the initial shot, they're coming back towards Rain, he wanted to reposition, the back foot not going to work out, the D slips and the bomb is slipping over, but it won't even matter, as Simple just does it.
Yeah, and that's even without Perfecto. I mean, we were already N-am văzut ce pe nu are. Dacă e la galben e bulldozer. Dacă e la galben, dacă nu... Right, Perfecto was set up for A. They wanted to avoid the AWP. They smoke him off. Even like that round where Simple and MPL are on other sides of the map and Simple goes for a B plant with 5 seconds on his own. MP9 e mac. Mă, și gândeam, făceam niște calcule acum, de unde ar fi avut el MP9, zic, poate i-au luat la Eco runda aia și s-a luat un MP9, dar n-avea sens. Ăla cu o față de ninja, e ăla de l-am deschis ieri, nu mai știu cum se numește. Am deschis unul de la ieri, nu mai știu cum se numește. No signs of a third map yet. It's not the old ancient. This is pretty T-sided right now. Da, exact ieri am deschis mapul ăsta. E șmecher, da, chiar e șmecher. Sakura, nu știu, da, ceva de genul. La asta fix ieri am făcut opening și a picat un mag de la ce am pe cont. Dacă câștigă NaVi, Gălă joacă cu Falcons. Dacă câștigă FaZe, Gălă joacă cu cine pierde dintre BO3 și Fnatic. Deci e bine, dacă câștigă NaVi, e perfect. Și pare că câștigă NaVi. Haide, Falcons, mamă, mâine e mecul... Mâine e meci de calificare. Versus Skenies. Ce vremuri trăim. Nailed it, but the smoke lands. That's one thing. You still need to get the kills. Oh, but Electronics opened up a back door, hasn't he? They've shoved him all the way over to A with those smokes. Perfecto can cut off the rotate. They've got B. It's forced this smoke out of FaZe. They start to reroute over. But here's the thing, NaVi have been really fluid in these moments. They know they don't have to commit right now. With that smoke down, they start to get a little paranoid about it. They take all this space, so they assume, why not take it? Why not go for it? But now they lose Electronic. Simple, gotta hold on, and he will manage it. Brings us back into an even odds 2v2, and Perfecto still hot on their heels on the mid lurk. Rops is left to the hands of time, all the way over in A main. So far removed, and it's 17 HP in this moment. This is not a round that he's meant to win. It's another clutch that should be gen efectiv rundele lor cu care pleacă din bază sunt în plan dublu orice ar fi. Morea Doina, asta e că face ceva la B. Ne întoarcem B, eu mor în B dacă nu eu moare. Dacă eu moare aia, hai că vin și eu, da. They're not planning to lose 2 players to Rops there, but if they do, they still have everyone set up to go for a B hit. And dacă mine Chinese ia bătaia, mai are vreo șansă să meargă la Major? Dacă e match de 2-1. You see that many smokes, you have to rotate. And so NaVi play the fiddle perfectly. Got a little question for you, Hugo. Go on. Băi, important match și pentru Sprout mâine, că dacă Sprout bate, după au și 2 șanse, că mai joacă și la ăla, la Decider-ul ăla, știți? Adică dacă bat mâine Sprout, e super important. Că după au șansa odată să se califice direct la Challenger dacă bat, sau dacă nu, măcar mai intră în tiebreaker-ul ăla, care e acolo pentru ultimul slot. And you know, for me, there was always this kind of question around it. It was like, okay, you know, when you look at like who they played so far and Falcons and Into the Breach, it's like, you know, maybe you could pop off versus them in the past. Ce că au bătut bait o hartă? Nu au bătut bait încă. That's what really makes it impressive. Ba da, 16-11. Da, dar urmează Ancient la bait cu Fnatic, iar Ancient-ul... Mamă, vezi că joacă bine rău Ancient ăștia, 9 hărți, 78% bait, Fnatic 4% în 5 hărți. Vedem. Mixed bag. It was working really well, so it wasn't. Yeah. That's how it crumbles. FaZe. Twist is anything. If no wait, he is persistent. There you go. I'll just say it. That worked. You doubted yourself, but you were nailing it there. FaZe, first time they've actually taken some real estate in this game, right? In an early round and with an advantage, they've got all of B. So this should free up Rops to go back to the A site. Help BYOC has a far angle, but NaVi have been consistent with their utility. They've left no stone unturned. BYOC going to try and smoke his way out and fight for the site. He's been mollied off, and he's just used his smoke. That's a pre-smoke for a molly, and the molly still finds him. MPL, a lot of control. Here's that tag as well. Can he find the shot? BYOC firing off. One part wide. MPL smooth moves. He's going to duck, dive, and weave for a moment until Rops spams him out. If NaVi win this round, I'm a freak. All right, Perfecto, Electronic, the 2 left in it, but this is not going to be easy. No kit. Oh, that does add extra pressure on the clock. They're going to have to move through swiftly here. Really want to just win one of these fights early, going up, going over. They take them both. They lock this in, and they keep 5 alive. FaZe, that's a round they can be very happy with. Nice. Ce, dacă bat NaVi, nu mai contează ce se întâmplă la bait cu Fnatic? Ar fi bine. Eu cred că bat NaVi. That was the twist, so you were talking about.
Yeah, that's more like it. He's felt a little bit. He's felt a little bit wronged and roughed in this game, man. Yeah. Like I think it really started on Inferno, just immediately probably put him in a bit of a bad headspace, getting dominated over towards Banana. But here we're seeing him go for some of his more kind of high-risk openers, the plays that Twist usually thrives in, and that's nice. That suggests he's trying to find, you know, that kind of comfortability to ease into. NaVi even going to call in a timeout. I think that's quite telling. You know, they've done all this, and then FaZe come in with a second round, and immediately it's back to the drawing board. You don't want to let them pick up momentum. You don't want to let them start to grind a path back out into this game. You want to put a stop to it here and now. So the score is 7-2, and the opening kills reflect that in 7-2. But who has 7 opening kills? It's FaZe. FaZe have the 7-2 favor in opening kills. It's often Bit dying first 1 and 5, but he's been getting traded a lot, going for mid picks. We've seen some B rushes. Nu doar să spui la hartă. Mă rog. That's crazy to think that FaZe in 7 of these rounds. I-a sperat să-i bată NaVi 2-0, to be honest, pentru că... Because we keep seeing it, right? These 3v5s, these you know, 2v1s. Cum zice... I-ar ajuta pe Game Legion, așa am stat cu emoții la harta 3, dar în același timp parcă aș vedea și harta 3 că i-am văzut pe ăștia pe Vertigo. Dar știi ce? E timp să vedem pe Vertigo, ești nebun, să bată NaVi, ce mai. Oh, a nice swing out of Rops. Catches Simple unawares in the mid cubby. Pressuring the cave, but it's this bait and switch setup that they're trying to run. Rain gets spotted leaving, Carrigan's still here, but he's missed that opener, and now he's an enticing prospect for the equalizer. They want to try and chase this. They want to try and deal with him. There's no way for him to get assistance here, and he's still playing ahead of the smoke. Kind of wild that Carrigan's hanging around this much. Doesn't want to get caught out and give back that 4v4. And look at the gap that it's caused. Rain was so fixated on the cave, but Electronic got all the way into the site. He will turn back around and deal with him. But even that kind of puts the fear in you. There was a guy right there. Rain aggroing down the ramp, spots another. Doesn't see the bomb, but seeing a second man. That might put the seed in the minds of FaZe that this is going to be the B play. MPL's kind of lost to the win. He has to do something here. Dacă se termină repede, bași un opening, ce înseamnă repede, bro? Sunt live de 8 ore. It's 20 seconds. I think maybe NaVi are throwing in the towel. Ce înseamnă repede? Oh, Perfecto with a quick shot, but 8 ore jumate, nu? MPL's coming back. I don't know what the plan is here. 15 seconds. They're still looking for fights. Just trying to get some damage off at the end. Gets to the cave. You don't want to die after time. Good kill, but this round is irrecoverable. Oh. Crispy. Hai mă, că au început și FaZe să dea drumul la brațe, degeaba ăștia. So yeah, NaVi lost in the source a little bit there, but they've got the breathing room. FaZe find a third and finally find concurrent rounds. 2 in a row. Ce scrie pe foile alea? Au scheme. Scheme. Scheme de ale lor, scheme de ale adversarilor. Strați. Adică, pana mea, au și gen de la adversari și de la ei. Adică putem să facem runda aia în care se întâmplă asta și au mai multe variații la fiecare rundă. Și ca să înțeleagă toți exact ce și cum, le-au trecut acolo și dai seama, probabil, bă, uite, acum face runda aia în care o să încercăm să facem presiune acolo și facem aia sau... Na, sunt niște runde mai complicate. Și e greu să-l zici în 15 secunde totul. Și atunci zici, bă, punctul 3, punctul 4, știi, dau un exemplu. Adică mă gândesc că așa e în mare parte, n-ar avea cum să fie altfel. By his side, the bomb's even coming all the way back. They take the space, but the kills come to them, and that's all the grenades dropped on the ground. Carrigan drew them in, Rain shut them down, and Perfecto still smoked off. So NaVi, whatever they had planned in this round, is now thrown in the washer. This is now just your backup plan. Group up and hope you can stand your ground, but it's not working. Era să-i aruncenea Carrigan pe toți. Easy pickings. A little bit awkward at the end, but it won't really matter. Just Perfecto with the deagle. Should be a matter of time before he's taken down. But actually, he's just killing everyone. The madman's gone absolutely crazy. 4 frags to his name with a deagle. Bomb on his back. He's running all the way over to A. BYOC should hear this soon. He's going to run close to the wall. BYOC knows what's going on, and the knife is out for Perfecto. One missed shot, and it could be the ace, but he falls at the final hurdle. BYOC stands up, and Perfecto's pissed, but what an opportunity. What a try. Perfectul ăsta, bă, perfect, ești nebun. He was low in the final couple. He was low the whole damn time. This one on the ramp.
This one was a little more labored out of the two, right? That was the fight to Carragher, but these ones, he's low on health in every one of these peaks. Stray bullet would deal with him, but he nails them. That is ludicrous that it comes so close on a round that, you know, NaVi, it looked cooked. Electronic died with all the util. The game plan felt a bit weird out of the gate. And Perfecto still made it competitive, still made it costly. FaZe, they need a clean round to try and recover, and that opener onto Perfecto is nice. Putting him in a cage, putting him in a box, and now Rops with that second orb strikes hot over in mid. A 3v5 for NaVi to try and get through. Electronic made it into the red room, but he might not like what he finds here. The orbs rotated in, Bit does deal with a kill over in cave. Roki gets rid of the point man for NaVi. That bomb crossing all the way back through spawn, gonna look to join up with Bit. As these two, MPL and Bit, look to make a B play happen in the 2v4 right now. One man here, but that changes with the rotation of Brokey on round with the orb. Oh, that's a good shot. It's known for him. Carragher tucked in, though. I don't know if they're ready for this, especially not if they get drawn in by this second orb. Robs takes a leg, and Carragher looks for the head. He falls to a MAC-10, and MPL and Plot go a long way here, but they spam him out, both in the CT side. So, FaZe certainly recovering in this game. You cannot doubt it. 4 rounds in a row. A lot more mobile on this AWP for Brokey. And FaZe not falling for the fakery of NaVi anymore. Game Legend bait. 3-on-5s. Nu, dacă bat NaVi se joacă Game Legend cu Falcons. Is this a winnable half though? Este întoarce meciul, ești nebun. NaVi wake back up. I mean, honestly, as long as they can keep the damage high still in this round, they're actually still in a good place. 7-5, right? FaZe might be warming back up into this. They might have got the last 4 in a row, but they're still in with that chance to stem the bleeding. Rain dead over at cave. Nice opener. Electronic trying to keep the pace high, but Brokey, dude, he's been a beast on this AWP over the last few rounds. Trading out of the M4, moving in, getting hyper aggressive with it. Perfecto Deagle. Holding for this. The Perfecto Deagle has looked them up before, but this time it falls short, and there's Brokey delivering. Oh, M4, he'll make it work with whatever, and FaZe 5 in a row as they take a 6th. That one critically is cleaner as well, and so that's where the worries start to set in. They build up a little bit of money now. They have a little bit more staying power, right? The one thing that NaVi were kind of holding on to, and the reason why we've had some pretty aggressive purchase options come through from NaVi, is this idea that every round you were playing, no matter how dire it got, you were getting it down to like 2 players, 1 player surviving for FaZe Clan. And that no longer looks to be the case. I want to see if NaVi go back to actually getting that mid control and playing off of it. The amount of rounds they got up in red and they, you know, able to cut rotations was a lot. They're going just for a flat B execute here, and FaZe made a gamble, and it's wrong right now. There's only Rain cave side. If NaVi start to go up ramp, they can just enter and take the plant for free almost. O să vă zic de ochelari ce s-a întâmplat, că mi-am dat seama cât de prost sunt. Eu îmi curăț ochelarii și de fapt eu când îi pun pe cap îi ating cu sprâncenele, știi? Și efectiv nu înțelegeam de ce se murdă de grăsime, că am încercat să ating doar bucata asta de aici așa. Și ei se murdăresc într-o zonă de asta de grăsime, o să vă arăt pe cameră. Să punem vreo pauză ceva. Prea prostii, curățam în continuu și de fiecare dată când îi pun pe față, practic se făceau în zona aia la fel. Prea prostii. Carragher still finding impact with the AUG as he hits the head of Simple, removes him. You're trapped. You don't really know what to do. The best case scenario is someone peeks you and Bit will hit the head, but he's about to be flanked. Now he's dead and it's all on Electronic. Ce întâmplă, Doamne? And they're starting to piece together where he is, or at least where he could be, because they've cleared lane. They're right behind him, in fact. They're all the way up through T-spawn, and so, yeah. Oh, hang on! He's gotta recover! No. Brokey dead! And the bomb's right here. FaZe were going hunting. Now, he is still getting flanked through the cave, and he won't be ready for the timing. Just how fast this is on Rain, who runs it down. That is perfect from Rain. He knew he had the drop on him. He knew he had the element of surprise. And I like that he just... You know, you could have made the case for going with 3v1. Let's not risk if that's a tap on the bomb. Rain just full faith in himself, and the speed that flank's coming in on locks it in. Yeah,
he knows that Electronic doesn't have the info on how quick he's there, and with the Molotov, it implies that Electronic is planting the bomb to fake there, would leave Electronic with more open angles. Ai limite la câte persoane pot folosi codul ochelar, nu? Tries to get the money for NaVi. Without it, they're going to go fast mid. I like this change of Puțin nu pace. cred. Electronic leading for a very quick donut split. Dar ar trebui să meargă codul. Right now, he's done great from this position before. Up atop the boxes, bit clears. It's going to be Electronic already in the middle of the site. They run Mai copii să fac, frate, dacă se întoarce meci, ce vrei? Dar only just gets the orb ready in time. 3 on 3. Carrigan does not care. He's știi looking ceva to come through. Brokey the same. Miroase a NaVi vertigo. don't get comfortable yet. Oh, Carrigan trying to thread the needle. Yeah, those two smokes give him a corridor. He's back turn to one of them, and there we go. MPL dead. Carrigan traded. Could have been so much more. Leaves a 2v2 open. Donut's still in play on Perfecto as well, so right now the hope is Big can just take one more with him. Instead, it's just a bit of damage before he's showing the door. Perfecto's got to do this in the clutch, and there's the trade. FaZe Clan go on to win out this first half. They take 7 in a row, and now they're up in the lead, narrowly so, moving into the second half of Ancient NaVi's map pick. Bă, n-are cum să nu meargă. I think it has to be last 4 finals. I think that's 4 finals. N-are cum să nu meargă codul pentru că abia l-au. With the last French team, that was like so fun to play. Just we did the final against NaVi. We had a lot of fun moments. Intrăm la gaming, da? Just before in semifinal. Deci încă îmi place această. Nu. Mă rog, este mai scumpă, da. Relevant. I just had a really good moment back in the day when the French team stopped at some point, and we had that World Final in Copenhagen. I remember I didn't want to cry, but it came out without like asking. It's still adevărat, nu merge codul. Hai să pun o întrebare acum. Chiar nu merge codul, aveți dreptate. And we did a lot of things, good things together. So, but yeah, it's a good memory. Tocmai am terminat de văzut cu prietenie episodul 3, rușine pentru scăriță. Cum adică mă rușine pentru scăriță? De ce zici asta? Gaming-ul și computer, diferența e doar rama. Aia de gaming sunt mai ergonomici, să zic așa, mai se mulează mult după cap. Aia de computer sunt mai stylish un pic, să zic. Da, am acum am pus o întrebare de ce nu ar merge cu ce m-a scris să mă ce acum? Meciul ăsta e ca o finală, bă, contează mult meciul ăsta, că îi scutește ambele echipe de multe meciuri. Da, mă, deci fiți atenți ca să înțelegeți ce pro sunt. Deci eu când îmi pun ochelarii, uitați-vă. Da, nu cred că se vede. Vedeți? Se vede un pic de murdărie acolo în laterale, sus. Și eu îi pun și când de fiecare dată când îi pun, se murdăresc, sunt prost de tot și cu tot curățam, am zis că doamne, de ce se murdăresc, că doar fac cu degetul atâta, dar nu e de la deget. Prea prost, i-am curățat de 7 ori ieri. Degeaba. Ce ai pe sprâncene? Păi după 8 ore de live ce vrei să am, băiatul meu, să fie, ce vrei să am pudră pe față, ce vrei să am? Transpira și eu, nu? Un pic de grăsime, ce să faci? Live de 8 ore, în 6, nu știu cât, în 6 minute, 7 minute să fac 8 ore de live, ce să faci? Te înveți mai încolo, vede, nu știu. This qualification, best of 3, could be ancient history here, ending in a 2-0 fashion, with Natus Vincere born to conquer, finally shutting down FaZe and moving on to the major in that legend. Depinde foarte mult de cum o să fie, dacă o să pot să mă uit la meciul, poate nu vin. Mă uit la meciul de acasă și vin la finală sau vedem.
Habar n-am. Yeah, one hell of a turnaround from the FaZe clan, right, to make that happen. Bă, dar nu mai am băgat să am pe băiatul ăla care întreabă. Ăștia care după ce fac 18 ore de live în 2 zile mă întreabă când dau premiile la clan, nu merită să le răspunzi. Nu merită să le răspunzi. Mai ales că nu mai zic nimic, ești bun. Nu mai zic nimic. În weekend pântei și pe 2 am stat câte 12 ore la Polyfest și după care fac live 20 de ore, dar știi cum e. Dă premiile, Jackie, că ne păcălești. Le-am câștigat acum 5 zile, dar dă-ne premiile. Ce e un stor, bravo, felicitări pentru victorii până acum. Cine vreți să jucați, cu Falcon sau cu Bait? Ia zi un stor. Chiar pentru cei care nu știți, un stor e analistul celor de la Game Legion și e român, de-aia vorbesc că e română, evident. Și chiar e analist pe bună, nu e... Nu știu cu părerea pe chat. Aici care o fac condul? Păi nu știu rău la FIFA, mă, ce ai? Scot așa 12, 13, 14 victorii la weekend, nu-s fraier. There does. Capitanul Curca, bineînțeles, îl batem și îl trimite lui Lau și lui Xero. Deci vreți cu Bait voi, mă, să jucați? Nu pot să cred. FaZe won't wait long for guns. Așa bun sunt Falcons ăștia, mă? They wait for the mollies and then just going to run up B together. Oh, MPL getting set up again to make a fast play with electronic. 2 MP9s ready to tear through these T's. Da, România o să aibă echipă, nu știu ce echipă, dar o să aibă echipă. Needs to stop them from grabbing guns and getting weird, and so he will. 9 to NaVi, but this is where the T side begins now for FaZe. Nu prea ne pasă, sincer, doar pentru poveste cu Bait să ne trimite la Major, am înțeles. Deci orice ar fi, o dați cu toți, a? Let's go. Let's go. Nice comeback astăzi, oricum ce rând a luat acolo și m-am trecut toate transpirațiile. Băusem și niște, adică băusem, luasem o pastilă de cafeină înainte de sală, care înseamnă aproape mai mult decât un espresso dublu. Mamă, eram, știi cum? Bătea inima ca la puie mici. Dar după a fost full control după runda aia. Nu mai putem you know, there's a light impression that he's building back in. We'll have to see if he can pick it up. Desperate. FaZe need him. Yeah. Perfecto sending it down ramp. Oh, that's a pre-fire. Rops is ready for Simple's angle. That does not feel good to die like that. That's insane. I would be done. That would be me over the game, actually. He's cheating. Go Vertigo. That's insanity. But in spite of all of this, the bomb is still outside of B. FaZe sit waiting. NaVi are about to aggress down the ramp. Yeah. There is some like weird world where they drop the bomb, and they did, but they then all die in a blaze of glory down at the bottom of the ramp. Dar asta arată calitatea echipei să stai în joc până la final. Bă, ideea e că aveți multe șanse acum. Eu sper să câștigați mâine, pentru că orice ar fi, se pare că aveți experiență, mă rog, mai puțin peste Falcons, care clar și au experiență, dar mi se pare că sunt mai puțin, adică nu sunt neapărat off meta, dar nu e Kenny într-o formă prea bună. Dar trebuie să conteze mult, că joacă mult mai bine acolo. Iar cu Bait clar aveți avantaj moral că i-ați bătut data trecută. Deci eu sper să bateți mâine, indiferent cu cine picați. Și de ce nu poate să prinde și un Legend Stage? Ar fi frumos. Ne strâns, da. And with a full eco stack on the A site, NaVi are avoided. Și Molotov de Carrigan aici, să extindem toate părțile. S-a făcut scărița. Ana mea s-a jucat frumos la cupa prietenii, ce aveți. Oricum la anul, acum că mi-am mai luat o placă de captură, mă rog, că e pe terminat acum, nu să mă mai apuc să mă joc. Dar când o să apară FIFA la anul, o să ne jucăm și Counter și FIFA pe același live, că până acum trebuia să fac live-uri separate și mă cam enerva așa. Că parcă dacă mă joc 2-3 meciuri de Counter, după mai îmi venea să mă joc și niște FIFA. Dar nu puteți să dăm live-uri de-astea mai lungi, nici că niște Counter, după dăm niște FIFA, stăm pe spate, n-avem treabă. Că nu o să trebuiască să mai dau restart la PC-uri, să stau să schimb setări, să se băguiască camera, placa de captură. Am luat o placă și aia e.
Am și VR acum, dar să vedem când îl băgăm la treabă pe Mr. VR, că momentan... Te pup, Chris, te pup, mersi de membru, bine venit. Se joacă pentru Legends? Stai, așa să bată mâine. Mai durează un pic. Mai durează un pic, stai să bată mâine. Care că la anul când câteva luni, în octombrie, apare 24 pe aici. Ce ai, mă? E aprilie, aia așa, full aprilie, mai, iunie, iulie, august, septembrie. He's been great all day, but here on this side, some mai jumătate de ani ce ai. struggles he's had so far. So give him that AK. Let's chill. Try to make him as comfortable as you can. Perfecto dead over in mid. Miroase vertigo un pic, da. Electronic floating around the red room with only this MP9. Might be able to retrieve that gun. It's lost to the mid control. FaZe now have. They're walking out main. They've nailed the timing on this. Yeah, Bit's got his back turned, so he should be a dead man. Oh, they collapse down upon the mid component of this split, and Simple's looking to play through the smoke at CT upon the contact of these donut players. They've gone out and called the closest clearance, so there comes Simple moving out, back in a spawn, gets the info that Rain is here. Molly on the bomb is big, but there's a smoke maybe. No, there isn't yet. Ba da, mă, o smoke, care bit smoke, de ce nu dă smoke pe mă? Smoke on the Molotov finally comes in, but it's a little delayed, and that's given Rain a chance. It's given him an opportunity. Gotta get them up, but he can't quite find it. Such a good try. Such a good attempt. 2 out of 3 in the 1v2. Well, 3 out of 4 actually in the 1v4, even better. If he kept spamming, he might have found MPL, but he heard the player running up on him, and he had 2 bullets left, so he had to take that little burst kill, and then out of ammo, MPL sticks the defuse in the smoke. Dude, that actually got way closer than it needed to as well. Bit had a smoke the whole La time. anul cei de la 2K o să ocupe de FIFA și ei sportul să aibă ei... De ce? Păi și cine sunt 2K aia? Cred că oricum toată lumea se joace ei, nu? Oh, the timing on that for Simple is brutal. They're already up ramp right as he unscopes. Typical. But he will get his revenge at least on the timing gods. MPL in with another Carrigan dead. They've traded favorably on these ramp fights. Oh, I love no account for that. Care fac NBA. It's just unfair. No, yeah. Plus 10 to vision. He can see see că lucrează deja la joc și alea și gen, mă, pana mea. E interesant. One of the best right now, and he will be shut down after a kill. Talking a headshot as well. Bit's your guy. So now it's all up in the air. NaVi, what do they read? Bă, da, întrebarea mea e la FIFA, cine dă banii la concursuri? FIFA ceva sau ei sau cum funcționează? It is a B play. The utility makes it clear, or is it? Question mark. As Berkey goes back, the jumps get spotted, and Bit wins the kill. Nice stuff for Bit. Huge round, removing Rops in middle, resetting to find Rain, and not allowing that clutch to come through. And this map here really has been delivering with everything we wanted between these two teams. The clash of the Titans. And it's insane. This is major level CS right here, right now. The fact that every single round just hangs in a thread, right? If you think it's a 3 versus 2, it always seems to come back to a 1vx. You never know. Yeah, it's a matchup we didn't even get last RMR, even though both these teams were legends. That's because they both topped their own respective RMRs. Ei sports dau premii la competiții. Înseamnă că cumva orice s-ar... Mă rog, nu știu, chiar sunt curios ce se întâmplă cu jocul ăla, nu? Gen, cine cum o să fie comunitatea cu toate astea, adică... It doesn't seem like the same phase in results or in mindset, though, to that of just a few months ago. So NaVi leading by 1. That's an elbow smoke from Simple you saw. It's one way to do it. Hai mă, NaVi, mă. Rain. Oh, MPL. Sweet summer child trying to fight Rain in the cave. He's been forced out. He kind of didn't want to do this, but he has to now. Vector's also smoked and flashed. Simple may have found a kill, but he is inside of the site, inside of the mist. MPL won it. He won MPL beat Rain. Bomb faked, Simple dead. The molly pushes him back, and Vector goes hunting, hounding him down. He burns for that kill, but delays the plant in the process. They can't stick it now. They know Nipple's close.
Te pop, Cătălin, mersi frumos de membru, să rămână. There's the swing. BYOC with two. The bomb gets away from them, but they don't know where Rops is. It's a guessing game now for BIT. Trying to keep his wits about him. The thing with Rops is you never really know where this guy's gotten to, and he's just missed that timing on the cross back into the site. The bomb's now been retrieved. Here's the plant. That's info. That's big info for BIT, and he looks to move around, and he will deal with him in the 1v1. No info for BIT, made that a tricky round. Him going quiet gives Rops the illusion that maybe he's considering other pastures, giving him space, giving him room to get that bomb planted. But BIT was decisive in his actions. The moment he actually had a noise cue to go off of, just something to tell him, okay, this is where he is. BIT is so quick in how he reacts to it. And that's why Rops is trying to move, right? Like, he's trying, he realizes that I'm not going to give him the kill. He actually checked long. I need to reposition. I've given him this info, but the advantage will lie if he loses me. If I'm anywhere, if I get a ramp, I can reset, I can flank cave, I'm favored. But yeah, you get a straight-up head-to-head duel between two of the best aimers in Counter-Strike, and BIT comes out on top in that one. 12-10. A hebat NaVi și aici la runda asta și nu pierd la Force Buy. Se joacă, dar uite, deși FaZe sunt 2 runde spate, sunt toți pe pozitiv în afară de Twist. La NaVi, Electronic pe minus, MPL pe minus, Perfecto even, BIT even, Simple abia are +1, adică și totul sunt în față. Asta înseamnă că Auxia are rundele mai clar NaVi. Nu, Auxia FaZe rundele mai clar, scuze. Let's see how they try to deal with it. Double molly behind default made life very awkward for BIT. Oh, they were close to simple. That was pure reaction on that shot. Carrigan, 12 in a 4v4. Gives way to a chance for NaVi. Great position for FaZe, even despite the pistols. Yeah, they kind of need a bit more space. They're trapped behind big box. I disagree with you. I think they need to try and take the temple away. This is a hard fight for Simple to win with all these pistols on the other side. And critically, they will get this little room to breathe over at temple. BYOC picked up the AWP in his spot, but goes down. And MPL's closing the gap on the big box player. Ce faci, mă, MPL, mă, ești regele jocului, mă, mâncați și rundă câștigă MPL aici. Băga la balamuc pe NaVi dacă pierdea runda asta. Mai aveau bani, erau, vai sufletul lor. Așa... Respiră, 13-10 și dacă mai pierd măcar au distanță să mai recupereze economie în cazul în care pierd runda. Hai de capul meu. What changed, man? What changed for this guy in a very short amount of time? What changed? Pana mea, mai primești un pic de confidence, un pic de experiență. Se schimbă multe. Like what? Maybe 12 days. 12 days, yeah. Like, that's insane. The turnaround time of his confidence. Like, when have we ever seen him smiling Plus so mental much, coach, hyped up 100% so much? un mental coach ăștia la NaVi, discută cu el, le explică cum stau locurile, cum alea. Yeah, and like even the attitude within the team just looks really 100% good. au niște exerciții, au niște chestii. Cred că era un băiat la un moment dat care spunea că nu știu câte mii de euro costa o ședință de asta de mental coaching pe care poate să o facă jucătorii, să-i facă ca în momentele astea în care sunt 1 la 1 să nu se gândească nicio secundă că trag pe lângă, că ar putea să rateze, că ce o să zică unul dacă trag prost, că de-alea, pur și simplu să se gândească să-i tragă ăla, știi, să fie focus. Sunt niște chestii de-astea, nu mai știu, pe care le fac anumite companii, care se ocupă exact cu chestia asta. The difference is you have two players about to burst out mid for FaZe, and so they can frag out mid. They can also reset B very quickly. Robs might have to commit with this just so NaVi realize that it's not a fake, or at least think it's not a fake. I don't think this is going to work. I think if anything, Robs is going to die here. Like, this is so, you know, with you've got main. When you're seeing those smokes come over, this isn't going to be the A play. You know that. You're deep within main. Da, nu e clar ca mental coach, dar zic că pe lângă mental coach există și niște programe de astea care nu știu exact care e tratamentul sau care, nu mai țin minte exact cam care era treaba, dar așa că era moză sau altceva, dar oricum sunt niște chestii astea care efectiv ajută jucătorii care au momentele astea în care momentele alea în care te gândești la alte chestii, nu să te concentrezi să tragi sau ceva de genul. They realize that this fake looks like it actually works. NaVi are out of position and Carrigan goes farming. Yeah, FaZe still molly NaVi out far enough that they can't play inside of the site. There's only 2 players there. They give it up, they go behind Cube.
And so FaZe take a lot of space. Se mai joacă vreun meci azi? Să vedem dacă întorc FaZe aici. Mai au hartă, dacă nu... I think it's a shame that Bit has the shotgun in that round with the aggression, because I bet you he would have gone harder on that push. When you see that util coming over, when you hear the smokes coming out, and you're in main seeing Mamă, ce derby ăla la Fnatic cu Bait, bă, a treia hartă, mare derby 6-5. He actually doesn't know that deeper main is Vezi că clear. joacă Bait. Yeah, BL need that first kill for that round. It's still a retake round. However you slice it. Oh, can he grab it? It doesn't Mai șanse Sprout la bracket? Sebastian, ai spus cuvintele așa. Okay, that's something for FaZe. Carrigan manhandling. And keeping it within 2. Crazy as well, man. Like Carrigan legitimately has had to be the one to kind of re-amp the team in more ways than one. The brains of the operation, but also the brawn that's won the rounds that otherwise don't seem like they ever would have even been a possibility. It started way back on Inferno as well. You know, he was doing all of the heavy lifting. And like Harry said, that's not normal. If he's the one that's at the top of the scoreboard, something's wrong. But now it's doing everything for him. Mai bracket Sprout șanse. Yeah, I mean, look, you won't shake it if it wins you the map, right? You'll take Mai it. sper la simple că ai scris apucă de sală. Yeah, you know, I hope that as with other games, when we've seen it, you know, sometimes all it takes is like one guy to try and spur on the troops a bit. Carrigan is a very, you know, infectious personality. So hopefully this bleeds over. Salut, Cătălin. Mulțumesc frumos de donații și de plată taxelor. Ce dorești să fac cu acel link? NaVi back in with the buy. Out into mid for FaZe Clan, decisive in how they look to take it, but the flash is... Hai mă, electronic, mă, iar-te un pic. This is a dire start to the round. How are they going to respond? Well, let's find out as Perfecto punishes Rops, and this is 14 on the top of their tongue. Oh, man, he's already in the back line. Hai, regele Simple, haide! Round 2-0 fără emoții, ca să facem mâine Game Legion cu Falcon să fie omești frumos, elegant cât de cât. But right now it's a bit scared about where the rest of the CTs actually are, and Carrigan's the one that's got to be the playmaker. Tucks in to cut off the rotation. Brokey! Oh, the backbreaker! Snaps them in two, leaves it in a 3 versus 2 for the round. Minute on the clock, you've got everything in the palm of your hand, and Carrigan knows that he can still deny the rotate. It's a shotgun on MPL, and he's listening out. The bomb now going down as Brokey punches in the numbers. He can back off to a better angle. You talk about angles, look at this for Carrigan. Da, băi, perfecto, băi, ce știi tu că s-a băgat ăla. I mean, dude, honestly, I think it's the fact, right? While he's super deep, it's actually a great timing in the beginning, right? And he's angry at himself after that because he knows he had a great position. He knows that he had a chance to win that, but problem is, once it takes a while, you see, you know, just one guy going B, it's going to trigger in your mind, like, oh, well, we haven't actually seen where Carrigan is the entire round. We haven't seen where that last man's gotten to. Maybe he's tried to link up with his teammate, and so I think at that point, when you're in the 3v1 versus FaZe, you watch every corner on your way into B, especially on that CT rotate, which is very common for someone, if you're on that, like, mai suferiți, băi, Barça fan ăștia, că nici voi nu sunteți biniți să jucați miercuri. Ați văzut și voi ce se întâmplă, un 4-0 scurt, fără gestul. Taking he can get away with. Could even see him considering both options, like, do I go back and help Brokey, who's very low? Yeah, that was the other problem, right? Was this idea runda asta și au bătut NaVi, băi. They didn't have mid, for all he knew they were in cave, so he's like stuck. Dar cred că o să joace Gamble ceva la ce economie au, dacă pierd vreun entry sau așa. To trying to get value out of the flank, and the other was going back to help Brokey, and he kind of got stuck in like this weird limbo between the two. I don't think you even made a bad call there, to be honest, leaving Brokey on his own. Yeah, Facto very aware. Someone must have called that possibility. Cine îmi pierde plătește factura la nocturnă. Nu mai speriți că Dinamo duce bine. Ați văzut că la meciul ăla de calificare la baraj s-a dat o minge în tribună. Și când s-a dat mingea în tribună, au zis băieții... N-a murit, mă, perfect, He lives 9 health. Electronic stuck in donut, sparking up with another 4-on-2. FaZe are getting picked apart right now. Wings off the fly. It's just Rops in a clutch. Cyborg Supreme.
Oh, timing on that as well for the peek out on CT. That could have been the bullet that would have silenced Perfecto. Instead, he's so damn paranoid about where they're going to be peeking him from, clearing the donut. But in the back, it's the electronic to again reinvigorate the roster and finally get them the match point, not just that series point, qualification point, at a historic place to be in, because you know you will be going to the Paris Major if you close this one. S-au dat o minge tribună și a zis, având în vedere situația financiară a clubului, vom ruga să returnați mingea. Bine, adevărul că pe minge originală, cred că e vreo 100 de euro, nu? Cât e minge originală de aia de se joacă cu ea pe teren? E ceva, nu? Cred că e vreo 100 de euro. Și mingea în Liga 2 de la Kip, stai, ești prea răutăcios, Bogdane. Mai vorbesc cu tine. What an incredible win this would be. And still that fear of vertigo that we'll never know. 10 milii, nu înțeleg, a zis toate prețurile din lume, ești nebun. A zis orice preț între 5 și 15 milioane, nu-mi dau seama. 500 de lei Champions League? Nu, mă refer la gen. Regele! They are truly legends and 2 kills from that. Yeah, man, after that from MPL, this should be done. Ce să mai și faci, ești nebun? I-a trimis MPL la Legends, Doamne ferește-mă ce le-a făcut, băi. A găsit el un gap acolo, nu se știa care, că n-a stat niciodată să fie acolo aproape. S-a speriat. Mad scientist versus confidence, and he cooks something up down at the bottom of ramp. Now this 4v2 is all NaVi need to finish off. And they make it to the Legend stage at the Paris Major in a 2-0 fashion over FaZe Clan. Revenge from the Pro League, and there it is, 16-11. Da, mă, NaVi. Absolutely legendary BO3 for NaVi. A statement back on Inferno, and they go for. Bun. Deci, au bătut NaVi, după cum am calculat, și acum mai e bait cu Fnatic. Se schimbă ceva. Uite, vezi? Trebuie să vedem cu cine joacă Sprout. Chat, vreți să ne uităm și la în partea cealaltă? Vreți să ne uităm și aici, că e 9-6 ultimul half, să vedem cu cine joacă Sprout? Hai să vedem și cu cine joacă Sprout, că mai durează 20 de minute, ce mai contează 20 de minute pe lângă cât am stat la așteptat să iau link-ul acolo. Stream B, cred că ăsta e, a? Da. Hai să vedem cu cine joacă Sprout. Deci știm 100% că joacă cu Falcons Gamer Legion, da? Deci orice ar fi Gamer Legion joacă cu Falcons. Hai să punem aici. Mâine GL versus Falcons. Sprout versus... Cine joacă, mă? Apex sau One Win, nu? Punem aici. Depinde de match. De meciul ăsta. Ca să înțeleagă lumea. I-a urcat deja bait pe mapă. Pana mea, în cazul în care n-ați prea mult tension. Hai mă, că ultimul half aici și după stăm pe spate. Welcome back, everybody. It is the final map here between Bait and Fnatic. We're on Ancient. The winner will qualify to the Legend stage of the Blast Paris Major. And right now, that is looking great for Bait, which is, I can't believe I'm saying it, but it is true. They have kind of been surprising everyone. I mean, a couple of people were in the know. A couple of people keep an eye on that tier 2 scene. Dar simplu, parcă nu mai așa hard carry. Pana mea se joacă altfel acum. E greu să... Mai face carry oricum. Are statsuri bune și anul ăsta. Nu te gândi. Cât e pe locul 2? Cât e în lume? La statsuri momentan, dar... Șefule, ați spus că e hartă decisivă la NaVi, ce s-a întâmplat? Ia vezi, șefule, dai un pic în spate pe live să vezi că acum un minut am ieșit. Sau nu-ți place să verifici live-ul. Ia Pop Gookie, mersi de 15 lună de membru. Nikodos is looking to do some damage here onto Alex, but now they just have to force the push. Captain Cooker, he's got a smoke and a kit as well. If they can create the space, he can run right on there, and all of the pressure is going to be on Fnatic. There we go, smoke on top of the bomb.
bomb. Oh, this is a nightmare. I don't think they can even get here. They're trying. Oh, they found the shot through Roy. Another headshot as he takes down Owner, and somehow, there we go. Hamsters picked up the kit again inside of the smoke. They're not finding it. 0.6 seconds as Mezzi saves Fnatic and possibly the map as well. They absolutely need to win this round, and they do. Bă, ia stați așa un pic. Stați așa un pic, chat. So important for Fnatic, and they find it, but oh my lord, that got way too close for comfort. They only just killed the second diffuser. The mindset from Amsterdam to be able to push through the smoke, to jump onto his teammate's body, grabbing that diffuse kit again and being like, you know what, the only chance we've got here. Ești all fashion, nu mi se mai pare God tier adversari. Comentează bine, dar mi se pare că sunt 2-3 din generația asta nouă care sunt peste Anders în punctul ăsta. El ajută față de alți chestii, mi se pare că are foarte mult game sense, dar sunt 2-3 de ăștia Hairi și de ăștia care comentează bine rău, vreți să vă mint. Chat, cum era combinația? Dacă bat Fnatic, joacă cu Apex, dacă bat Bait, joacă cu One Win sau cum e? Ia ziceți. Close to getting a couple Închide votul, da, îl închid imediat. Dropped a couple of people down to around that 20 HP mark, so yeah, certainly a little bit closer than Fnatic would have liked, so losing a couple of players, but they do keep all 5 alive. That's what's most important. Yeah, nice opening there from Roy. The fact that he ensures that damage limitation. Da, n-avem cum să scriem asta pe to be found from that single bought up upgraded pistol, and now moving to round number 18 with Fnatic now just one round away from this out with Bait, but it's a full buy round from the CT M-ați păcălit! M-ați păcălit! Vă pun cușca dacă mai faceți astea cu gol Dinamo. M-ați păcălit! Nu pot să cred, dați-le hide la ăștia, cum să nu le dați hide. Mamă, ridicase mâinile aici de bun, nu pot să cred, am avut încredere oarbă în chat. Ce nenorociți, bă, ce troll sunteți. Nu mai, gata. Am stricat orice urmă de prietenie. Mamă, ce a ridicat mâinile direct, ești de bun, nu pot să cred. A ridicat direct mâinile, gata. O să cred, eram acolo cu mâinile, zic, Doamne, au dat gol incredibil. Vezi că se controlează meciul acolo, mâncați și fratați, băieții Dinamo se pasează frumos. Mamă, dar ce frumos arată, uite-mă un meci Liga 2 pe un stadion ca lumea, uite cum se vede, Samoa Rojean, arată mai frumos ca un meci de Liga 1, uite cum se vede stadionul ăsta, Arcul de Triunf. Nu voiau ăia să se joace pe el. Păi ce față am făcut, normal că eram happy, nu? Yeah, and just like we outlined, this could be the result. This could just be every rifle that they have gone. Alex making a run for it, trying to get Deci nu știu cine era din auri. Cristina sau cine m-a întrebat, s-a rezolvat cu codul, merge acum. Erau, cred că au fost 2-3 perechi de ochelari, 4 perechi de ochelari care n-aveau la care nu mergea reducerea, dar acum merge reducerea la orice pereche. Nu știu, a fost o problemă la programare, la codare, la cea nu codează. Ideea e că merge codul acum la ochelari și la orice pereche. Sorry, că am încetat pe un băiat că nu merge codul și aș sări și un băiat pe ceapă că merge, dar ce să mai știu. Hai, să mai întâmplă și greșeli, am cer 1000 de euro. Deci de follow, Fallen. Xer, vezi că după live îți dau codurile, să le dai băieți premiile, să le dai la băieți premiile la clan. Dacă ai PayPal-urile, le plătești, să plătești și locurile 1, 2, 3. După major, după... Chiar nu mă simt obosit azi, jur. Am fost, n-am mai și mișcat, am mai văzut și runde din picioare, e bine. Reducerea e 15% la toate perechile. If he walks in and gets killed, his teammate behind him has great information to get the refrag, so they're going to be fine on that front. Scoreline is 9-9, and we're in the 19th round. Money is with Fnatic and Bait. They do have this one. Nu vă mai cred. Nu mă mai uit la gol. Nu, m-am uitat așa doar un pic, nu mă mai bucur acum. Nu mai spamați că nu mă mai uit. Am ridicat ochii, am văzut că nu s-a dat gol. And actually, it kind of allows the CTs to push on through to their deaths. There goes both of your rifles.
Crims now looking for a little bit more, finds himself a third kill in the round. The execute goes out onto this. Da, vrei să vă mint că Nicodozul ăsta mi se pare că nu mai rupe gura târgului. M-am uitat la vreo 3 meciuri de ale lui și mi se părea că juca prost. Sau sunt eu boș și joacă bine. N-a jucat rău până acum. 1-0-6, nu e așa, wow. Yeah, and get that AK picked up and into the next round. I don't know if Amster is in a position to do too much. Nu e așa foc. Da, niciun caz nu e de înlocuit. Nu mi se pare nici de înlocuit. Cine joacă Sprout mâine, scrie pe ecran Sprout versus Apex /OneWin, depinde de acest meci, adică în funcție de cine câștigă aici. Nici nu știu cu cine se joace, ești nebun. Cine să mai Apex sau OneWin, cred că nici tu, Apex mi se par mai buni așa, sau nici nu știu ce să zic. De fapt, cred că OneWin ăștia ar trebui, nici nu știu. Vezi că la Game Legion și FaZe, dacă bat ambele, intră la tiebreaker amândouă. Ai, n-ai ce să faci. Măcar, păi da, dar intră la tiebreaker pentru ce? Pentru Legend Stage. Lasă că măcar să bată mâine să-și asigure calificarea la Challenger. It's been 4 in a row for Fnatic, so they are starting to feel a little bit of a momentum boost, and if they can't keep the economy under control here, this is such a sick play as well. Crims, if anyone is pushing out from that Jaguar tunnel, they're not going to be expecting to get shot in the back that quickly, or they can very easily overlook it. Nu știu ce. Cine credeți că e mai slab? Cine credeți că e mai slabă dintre Apex și... Mi se pare că cu Apex ar avea meci mai ok Sprout, că au jucat de 2 ori versus ei și știu ce fac și chestii de-astea, da? Bine, poate mai și schimba chestii. Vezi că eu l-au funat tare pe cantă. Dar în același timp, OneWin, uite, de Apex i-a bătut pe Game Legion. OneWin nu i-au bătut azi. OneWin e mai slab, nici nu știu ce să zic, nu. They are instead continuing to stack up on this B site, but now Mezzi's realised, well, actually they're not rotating. Yeah, guys, just head over here. This is free. A very VP approach to playing the CT side. I think this makes a lot of sense. Păi și cu OneWin ce trebuie să întâmple? Să bată bait, nu? Ca să joace cu OneWin. Then maybe you have a shot at defending the 3-on-5, but stretching yourself out across the map doesn't really make any sense here. Like, I don't know what they could have accomplished by doing that. So, what a round for Mezzi, holding that angle and getting both the kills. Da, mă, nu prea contează, aici e vorba de stil pe stil. Ideea e că versus Apex au avut derby de fiecare dată. Cu OneWin mie să nu-i bată ăștia mai rău sau așa, dar gen cu Apex aia mi se pare că dau de la egal de fiecare dată, că nu știu, habar n-au. Da, e important să câștige meci greu mâine. Un storm aici pe cea nu cred că mai e. Curios dacă știu de când o să joace mâine, dar... Mihai! Mihai! OneWin a făcut rost Game Legion. Da, 100%. Știți la ce oră jucați mâine, mă? Sau nu s-a anunțat, trebuie să termine meciul ăsta? Yeah, I think you could have made an argument either way that they could have thrown more players in there, but obviously if you lose too many, there is a point at which you start to say it's not worth it any longer, and you don't obviously know how that's going to play out. Nu știți încă bine. So Fnatic playing it a little bit safely there. Nu e de la 15, că poate să joace orice meci, poate să joace și de la 15 și pe seară, depinde foarte mult, nu se știe. Nu știu, sper să joace Sprout primul meci și imediat de la 3, așa ar fi ideal. Ca să fie un live mai scurt, să mai respirăm după zilele astea, dar dacă joacă separat, îi dăm iar lungul, nu-i problemă. Luăm o cafeluță, suntem pe spate nimic. You've probably already lost the match. So just keep doing what they're doing. You have to keep trying. Adapting the mindset of a good defense is a better offense. Yeah, that's what you need. CT's getting aggressive in those previous rounds, and now a much more standard setup. Merită, mă, iubirea ta pe chat. Mihaiț. Donut being controlled, but merită, ești prea tank. Și nici mi se urcă la cap, nici nu poți să te superi pe el, ești nebun. Uite, va pus și el puilor. Aia zic. Fesher decides to show up and cancel it all and help with an AK. It was all for a minute over on that side.
Alex, he's been playing very, very well at the moment, but they are starting to rotate their way back through T-spawn. How much could Alex do? He's a little bit late on the spray. In fact, Amster going to try and take over, but Crims will be able to trade that one as well, and that's... Oh, dar vezi ca un T-side super puternic. They can't commit any further into this one. Nicolas does fall off the angle just the wrong moment. Might be able to find himself another kill if he stayed there for just a hair longer, but instead... they're just going to make sure that they can keep 4 people alive, continue building up that already bolstered economy from the T's. It feels like right now, Alex and Amster are playing pretty decent, but they need one of the other 3 players, either probably Wrinkle or... Te pup, Cătă, mersi de follow. Cea, nu uitați să aprindeți clopoțelele pe canal, da? Nu uitați să aprindeți clopoțelele pe canal pentru că mâine ori de la 12, ori de la 3 avem meci. Dar oricum vă anunț și pe Instagram dacă mă urmăriți acolo. Știu că acum, na, când se uită mai multă lume, va apare la recomandate, dar când dau drumul la live acolo, pleacă notificarea. Știți ce zic? Te pup, Dănăcăvă, mersi frumos că ai revenit cu membru, să rămână. Just 4 rounds away from securing this map. 4 rounds away from securing this series and 4 rounds away from the legend stage. De când am intrat ăștia numai la rândă bait? Aia e, frate, e problemă. Well, actually, it looks like he does, actually. He wants to go for the swing. I think they spot out owner at just the last moment. But he's not going to be able to get a shot off. Joacă cu Apex, mă, oricum. Îi bat Fnatic și joacă cu Apex. Sincer, mi se pare că merită mai mult Fnatic la Legend Stage decât Bait. Măcar e echipa mai cunoscută așa. Bait ăștia o să facă 0-3. Sau de fapt ar merita și Bait ăștia, că îi băgăm 0-3, nu? Nu chat? Păi Bait dacă bat meciul ăsta se duc direct la Legend, cum adică? Dacă bat acum harta asta, Bait se duc la meciul ăsta e pentru Legends. E exact cum a fost FaZe cu NaVi, nu cred că înțelegeți. Deci ambele echipe au 2-0 în punctul ăsta, poate nu realizați. Bait au bătut Mouse și Virtus Pro cumva? Cred că da. Da, ambele echipe au 2-0, ăsta e meci de calificare la Legend Stage. Adică noi ne uităm pentru care, adică în mod normal m-aș fi închis live-ul, dar dacă tot mai e un half aici, e păcat să nu ne uităm, adică, na. Că aflăm și noi cu cine joacă românii și mai facem o analiză mică așa și ne punem pe spate. Nico's again boosted up. I don't think anyone knew that he was there last time. It's close though. And the SMG is not just a double kill, but the bomb down in front. What a disaster. Yeah, that's pretty rough. The flash there from Crims actually works against his teammates, and it's going to be the MP9 from Captain Jocuri who's able to pick up the pieces in the round. Mezzi going to be able to find that aggressive captain. In a 4v2 situation. Bomb in no man's land. This is just finding frags now. It's basically a DM server. Da, uite, aici n-au cedat, au bătut 1-0, au bătut 1-0 pe... Adică i-au condus Fnatic 1-0, i-au întors pe nuke și au avut 9-6. They have enough time as well. You see Crims is on this massive marathon running into CT spawn. Era să overtime, we shall see, man. I don't know to what is doing this much damage. All right, they take down Mezzi. And at the very least, that should give them some peace of mind. We shall see, man. We shall see. Yeah, looks like Mezzi just shut to Molly onto the site and was like, okay, I'm going to go now, which is kind of odd considering how much information Crims gained there. I feel like the timing should have been, maybe the communication a little bit better there, just to be able to wait for Crims to actually get through CT spawn, be in a position to be able to back them up. It sounds like, if my audio ears are trained now, a timeout being called, and well, this would lead us towards Fnatic. Makes sense, right? Seemed like a little bit of a sloppy one from them. Yeah, it does. I mean, everything is on the line right here for both teams. No mistakes. Not at this point. Absolutely not. You've given yourself a huge gift if you're going to be able to pick up this map and just watch the rest of this crazy qualifier play itself out. There's actually a history of Mezzi being the top fragger in games and then Fnatic losing. So, oh dear. Is this an omen of Mezzi being at the top with 23 kills, not only on his team but on the server as well? No one else posting numbers like that as of yet.
Digitul ăsta e un 0-0. Să vezi ce mai am pe mine somnul, că mă uit la Dinamo cu oțelul în a doua repriză. Hai să vedeți ce somn mai ia. Să vezi ce somn mai ia la Dinamo cu oțelul în a doua repriză. Pe spate. Zici de remake FaZe vs Bune. E greu cu FaZe în punctul ăsta. Au jucat prostați cu NaVi, dar mâine focusează pe Bune. Walking through the choke point over on that side is just not worth it. So instead they go for the middle. It's also risky, but at least they won't get grenaded out quite in the same fashion. You can see that right now Fnatic are still committing smokes towards CT spawn and Molotovs as well, but they found it out. Nikodos, great spot and a great follow-up flick, a huge double, and that's all they need. Amster is practically dead already, and Captain Kirker is trying to retake this one, but Messi won't not let him, instantly shutting it down. And Amster caught just looking at his rifle. That is a very, very huge opening created by Roy, just getting that entry. Fnatic reușește cumva să cureze o echipă și realized instantly we can't go through that pathway. It's a giant choke point where they're going to get grenaded. Yep. Your window opportunity had closed substantially. I mean, this is really nice from Alex there inside of mid to be able to find Crims, but that in of itself opened up that opportunity. It was like, okay, we've got 2 people inside of mid now. This is now a 4 versus 3 committing over towards this B bomb site. Let's just go for it. Instant reflex from them to be able to read that situation and just send it. 13-10. Last bit of cash from the bait team thrown into this one. If they can't win this round, Fnatic are in a very, very comfortable position. I'm going to call it too early, but if they lose this round, there's a safe assumption that Fnatic win this, right? I mean, 13-10, they gain the 14th round, then they almost guarantee that 15th because there's no buy from bait here, so... Da, dacă iau Fnatic runda asta e derby rău. This is almost series point. It's getting dangerously close. Alex not going to be able to spot anyone in the middle, but even that is decent information to play with. Just gives them something to work with. In fact, he's going to decide to take a look. Nikodos has found a lot of success from this boost. Round and round again, and he's going to be able to take down Captain Kirko, an influential figure in the previous maps for Bait. Been a little bit quiet on this one, but still putting up a couple of numbers. So losing him early on is not going to be great. Owner through the smoke, spams but finds nothing. Bomb going to be planted. The rotate coming on in from Alex on the sidelines. Can they secure this bomb site? I mean, Fnatic have actually fallen back from this one. They're waiting. They're welcoming the push. Amster really needs to think about how he uses this smoke because there is a Molotov left on the Fnatic side. So if he uses it not on the bomb, that could be a nightmare. There we go, right on top, trying to defuse inside. They hear it already, lined up. Oh, it's still defusing, and there we go. They follow it through. All the kills go Fnatic's way, but they didn't manage to tag the guy that was actually defusing. The rest of Bait just throwing themselves in front of him. Doesn't matter. Just defending the presidency. Ratare Dinamo, ratarea sezonului. Știi ce nu bagă ăștia reluare, mă? I think we might even see it in the replay. Nikodos kills Alex, but he legs the diffuser through him, meaning that he's not going to die from that single shot. It just doesn't collide him in time. Oh my god, and then Crims, just as the final player is running away. Yeah, Fnatic realize what sort of situation they're in right now. Final timeout of the series being used. Yeah, but they've also built themselves a sick round here because when you win a round like this on the CT side, but you lose every single player, you're economically in a really bad spot. Still not great. Yeah, Cristi are 0-7 rating la acest nu și a 0-0-85. They wish they could have got that kill for the smoke, but having not done that, I still think they're going to be able to say, okay, that's still fine. We're still in a very strong position. You could see with the result, 2 from us, 1 MP9, not that many nades to really talk of. This is what a horrible position to be in. Quite a few of them being expunged already. I mean, we've seen smokes been used from the CTs, we've seen Molotovs used as well, and we're less than 15 seconds into this round. Owner, a lot of ground being gained here by himself and Captain Kirker. Crims falls on the angle just the wrong moment, and he's getting caught. Oh, they might be able to lynch him, but they do fall away towards that B bomb site. N-avea cum să bat acolo, mă, că erau ăștia în mid. Îl țineau pe Crims. Yeah, Crims taking some liberties here. Gonna get pop flashed around the corner, but nobody home. Yeah, Kirker's nowhere to be found. They're very active on the bait side, and that's because of the lack of grenades. They know that they can't defend the bomb site. Instead, they're going to group up in the middle. It's a nice opening.
Do they realize that Crims is here? They got to be very careful. Captain Cook is walking up right behind him. Good shot there for Crims, but he should get shot at the back any second. There we go, and Alex! They lined up right in front. This is huge. Bait are trying to keep the dream alive and trying to see if they can win this map, and this round goes a long way to getting there. Nikodos, he should be there every single time. Captain Kirk has shown up to save the day. Derby. Round which Fnatic lost, which was still pretty good, like you mentioned, for the overall economy of the T side. To, oh, by the way, that could have been the end of the game there. To, oh my God, we're now between one round. It's 13-12. Bait very close to drawing this level. I think this is a perfect round Cyclone, Rivaldo, mersi frumos de follow, băieți, because a lot of teams, even if they knew better, would just default into trying to hold the bomb site. It's kind of default, even with no grenades. Just like, oh, let's see what happens. Maybe we just trust in the aim. Maybe we hope we can just win the fights because we have the CT side. But I think Bait, from like a theoretical point of view, playing it really well and saying, no, we have to go make this an unfair fight by grouping up 4 people in the middle. And it worked. They did get the kills they wanted and put all the pressure on Fnatic. So, almost a trade as Captain Kirkin nearly getting wallbanged down, but he's still here. And a 4-on-5 ensues. Yeah, Crim's a little bit overzealous inside of mid there. Does get picked off by Wrinkle. God, the spams continue. And, I mean, they trade over the AWP to the low HP Kirka. Means jacket, by the way. It's an interesting one. Captain Jacket. Oh, is that what it means? Yeah, well, that's the translation at least, yeah. Okay. Don't know if there's a hidden meaning behind that. We'll have to find out at some point. But yeah, I was going to say, it doesn't really make me any wiser. Captain Jacket. Either way, I like the name. It's a good name. It has a very good ring to it, so I appreciate it. As long as we're not forced to say 023 at the end, I'm okay with it. That'll be in the T's and C's of using his name at some point, won't it? Coming up. Here we go. 35 seconds. Grenade score over. This is very one-dimensional. Fnatic, they rush right into a great counter flash that's coming out. Nikodos is going to get a kill. Messi also got a headshot. He's getting kills all the time, and it is somehow a 2-on-3 with about 20 seconds. They go straight for the bomb plant, and they'll get it as well. Yeah, this is great for Fnatic right now. They have pretty decent positions here, but Wrinkle's going to be trying to come round on the sidelines. Roy, trying to ensure that they aren't actually picked off here. Still trying to play defensively. Nikodos finding that kill onto Captain Kirk, and now on a 2 versus 2. And the one thing you need to do, he didn't do. Oh, you need to look behind you for a moment. You held it for so long, and then just when you needed it the most, you look away. And Wrinkle, I'm almost a little bit surprised he went straight for the spam. That did give a shot for the second player on the T side to turn around, but you know what? It doesn't really matter. What a round out of him. He gets the opening, picks up a rifle at the end, and gets both the last 2 kills. Really, really sick. And the pressure is on now. Fnatic, they're feeling it. The game is tied up once again, 13-13. Da, dar știi care e problema? Fnatic dacă plantează aici, cumpără. Bait dacă pierd o rundă, au plecat banii mâncați. Neither team has very much money to work with. Every round from here on out is going to be painful. Such a pivotal round here because this could dictate the outcome of this game. Whoever can grab this 14th and keep players alive, that's important. Kirkut swings onto the corner. Takes down Nikodos, takes down Fasha. Roy takes matters into his own hands as he takes down the 2. Trades him straight back. Crim's finally coming back alive. Smoke gonna go down. Bomb soon to be planted by Mezzi, but he's a little bit too far out right now. If they would have got back on that B-bomb site, that's probably a lost round, but Roy catching 2 of them. The grenade, they walked right into it, and a follow-up shot from Mezzi in taking down Alex. It's all on Amster. He's alone here. Hai, dacă stătea acolo în unghiul ăla. Look at how fired up they are, and they should be. Mamă, ce le-a făcut Roej aici, băi. And back into the comfort zone of being at 14-13. Ce făcea Polarul acolo? Dormea cu el. No rifle saved. I-a făcut cu shift acolo ăsta. These 2 opening kills Polarul ăsta aici. Wrinkle, ce făcea Wrinkle aici? Just goes, no, I'm not having this. Goes out onto the side, takes them down, and able to find Amster as well as the smoke just doesn't cover his entire body. Look, they realize how big of a loss that round was. And now look at the buys. They have to force buy here to be able to realistically force the issue. They need this 14th round. Făcea mec aici. It's a temperamental difference. You can either force buy or you can try and play for overtime. And I don't think there's a right or wrong. Dacă ai avut buy-ul ăsta la următoarea rundă era full buy. Aia da, poți să iei 2 la rând, da. Așa dacă iei runda asta, tot au bani Fnatic runda următoare.
Ce-ai făcut? Nu ai făcut nimic. Bine, nu cred că știu că au ban flag în următoarea, dar... That's how it works, right? That is how it works, although Fashar's in a great position. He's had some great aim as well. 17 kills on him after those two. And the patience, a good fundamental counter-strike come up for Fnatic. They know that based on the pressure, it's not unsurprising that they're pushing and they're ready for it. Fashar has pretty much won the round here. What a great recovery. I-a ținut un pic și eu omorât. That's a 5-1-3. Gata, i-am împachetat, It frate. only stays a 5-1-3 Deci, for like 3 seconds, but cu Apex, nu? Dacă nu se întâmplă nimic runda următoare. Sprout, Apex și Gamer Legion cu Falcons. Exactly that. There's a world in which Captain Kirker stays on that angle and fights Roy and just delays him by a moment for the backup there instead of falling back. Realistically, falling back after that is 100% the correct play. Statistically, he's right in doing that, but I suppose in practice, it's not all on paper, is it? Yeah, life isn't statistics in that sense. No, it's not. All 5 people surviving here for Fnatic Anders. The money is in tatters. Ar trebui să vâneze aici, dar să scoate și ăsta famas. Mai dau un famas după n-are. Se lua al doilea polar din turneu până acum după Simple, fără mișto. He is probably still going to be found here. It feels like they're going to keep going. They don't have a lot of reason not to. They've checked almost the rest of the map, but I appreciate the fact that they have one guy who's still listening for the defuse. Yep. Just in case, again, that's that experience coming into it from the Fnatic side. Da, Virtus Pro s-a auzit acasă, da. End up losing this game, and ninja defuse in the 28th round wouldn't be quite good, and that's worth it. It doesn't matter how many they lose. He's so fired up. I love it. I mean, I would be as too. That 3K basically won the entire round. They're all headshots as well. This little cringe little headshot angle. Oh, it's cheeky, but it works so well. And Fasha loves it. This is basically now going to be the final round. We see sub 2K on at least 2 players for Bait here. We see 3 players around that 2K mark. Look at the buy, Anders. Oh, they're dejected. Nu știu, mă, dacă e adevărată statistica aia pe care au zis, abar n-am. I mean, miracle rounds happen, but my God, it would be the miracle of miracles to see it now. At a 15-13 scoreline, they need 2 Au avut o singură hartă proastă pe Vertigo, unde i-au spart aia, în rest. It's 2. He's given them a lifeline, but their backup needs to be there. And now the rotations come in, but is it too little, too late? They got Crimson on the other side, and they're waiting for it. Captain Kirker might be instantly dead in this corner. Yep, that's really smart. Fnatic, they have a minute and 18 seconds. Instead of charging onto the bomb site and potentially running into a stack for all they know, they wait and see if Crims can't find some of this very, very high-level play, and I expect nothing less. Ken Crims, he has been a superstar in this last map. There's no question about it. 3-on-3, and now he's at the edge of the smoke. Oh, when that fades, if Owner stays in the position, I think Crims probably wins that fight, but he's going to walk back. In fact, they both will. Oh, it makes a noise. Wrinkle is here and waiting. The bomb is being brought back through T-spawn, but Crims is in a very dangerous position, I think whether he knows it or not. Dacă stă așa, Crims e Dumnezeul jocului. Dumnezeul jocului, Crims, mă. E Dumnezeul jocului, dacă îl ține pe ăsta în spate, s-a terminat. Prețul, mă. For Bait. With the bomb going down, they need this to be swift. They need to get out onto this site, find these 2 kills, and keep them in this best of 3. Without Crims, they don't even get into this round at all. They can't even get there. But now they've got a real shot at it. Niko's back here. He misses the shot just as he swings. They don't check the corner. And Messi, he gets it. There we go. Legend Stage Fnatic. To 13, and Fnatic, they make Legend their way Stage to the Fnatic, Legend chat. Stage once again. Wow. Wow, wow, wow. Amazing. Legend Stage Fnatic, mâncați-și. Deci, după cum am prezis noi toate rezultatele, hai că le-am prezis dacă e. Să mă refresh, cred că s-au postat acum aia. Da. Astea sunt meciurile, chat. Astea sunt meciurile în acest moment. FaZe BNE, Gamer Legion cu Falcons, Into the Bridge cu Bait, One Win cu OG, Apex cu Sprout și Virtus Pro cu Mouse. Una dintre Virtus Pro și Mouse se duce acasă. Meci de eliminare pentru Sprout încă o dată mâine, dar au jucat deja best 2 best 3 anul ăsta cu Apex, e 1-1 la best 3, deci un meci deschis oricărui rezultat. One Win cu OG, iar meci greu. Into the Bridge cu Bait, Falcons cu Gamer Legion și FaZe cu BNE. Acum, probabil în curând o să fie anunțat și programul. Da, Bait sau Into the Bridge la Major, da.
Dar vedem. Te pup. Andrei, cred că te pup. Mersi frumos că ai revenit. Băi, Zopu, vă mulțumesc frumos că ați stat alături de mine pe live astăzi. Vă mulțumesc frumos că ați stat alături de mine. 9 ore de live petrecute din nou împreună. Și o să stau și un pic pe spate în seara asta. Mâine de la 12 poate să fie primul meci sau de la 3, dar dați-mi follow pe Instagram JAXYYYTV, că vă țin acolo la curent cu totul, bine? Vă țin la curent pe Instagram. Deci pe Instagram vă țin acolo. Vă mulțumesc frumos pentru toate like-urile, pentru toate donațiile, pentru toate șirurile, pentru membrii giftuiți astăzi. Nu uitați să verificați codurile de reducere acolo din descriere. Aveți și pe footshop 10% peste orice reducere. Aveți și la ochelari reducere. Avem reducere la toate lucrurile acolo. Vă pup, vă mulțumesc frumos că ați alături de mine pe live timp de 9 ore și ceva. Și ne vedem mâine de la ora 12 sau de la ora 3 sau mă rog, vă țin la curent oricum. Dar vă pup. Ne auzim mâine, bine? Hai să vă las și la cineva aici. Un raid ceva, habar n-am mie să... Am clientul nostru Andreas. Ui la tine! E clientul nostru Andreas aici și ne și pe casă. Vă pup. Fugiți la Andreas dacă vreți să mai stați că e live aici, bine? Vă pup. Vă pup. Seara faină să aveți și ne auzim mâine, bine? Seara frumoasă și weekend. Distracție faină dacă ieșiți în oraș, că încă e de vreme. 9 e vineri să ies în oraș, vă pup. Distracție faină și hai Dinamo. Ciao. Seara frumoasă, vă mulțumesc încă o dată că ați stat de mine și pentru